rage. Yeah, I know I was writing that in the group yesterday. I didn't anticipate that I actually put into that quote right there. You know, that's actually maybe I can pick up the with the capital letters and everything. That's outrageous. Very well done. That was the point I wanted to make, right? You have Monacy on one side being arguably, you know, one of the greatest AWP players we've seen in CS2 so far. Probably the best He can dominate the game against a team that doesn't have an AWP. For my money, I just want to refer back to Cloud9 right now. Sure, it's great to have Exile back. It's great to see him playing well, but it's like riding a bicycle. If your rear tire is flat, it doesn't matter. Which you know a lot about, by the way. Which I know a lot about. If your rear tire is flat, it doesn't matter about how much pressure Can we play a game of who's going to be AWPing for Cloud9? Let's take a look at the videos, guys. Is it going to be Anubis? I think it's going to be Anubis. Poll. It is going to be Anubis. It's a map both these two teams love to play. Who's AWPing here is going to be Boom. He's going to be coming at you. I think it's Boomich, yes. So yeah, they have this little roulette wheel of who's going to be AWPing. So Boomich is going to be AWPing, and on the other side, there's freaking Monacy. There's freaking Nico going to be running on in. Good luck, guys. I just don't get it. I just don't get what they're thinking here. But what do you think of the pick, Jacob? I think it's a confidence pick for G2 that you want to play Anubis against Cloud9. It tells me that G2 doesn't necessarily respect Cloud9 too much. It is by far the best map for Cloud9. That's the one map they've shown consistency, a high win rate as well. So if you're G2 and you're allowing Anubis into it, it tells me that you feel comfortable you're going to beat them regardless. One issue I have, I just schimb un pic de tricou ăsta. Nu mai avem din păcate mărciul la tank de pe JAXYYTV, dar o să luăm un tricou cu Navi. Mi-a răjit și 2 secunde părul, în 2-3 minute mă întorc înapoi, mă schimb și eu că abia am ajuns de la sală și am dat drumul la live acum, da, ca să nu pierde nimic. Mă întorc în 2 minute, da? Vă pup, Vale, dacă îmi faceți o surpriză frumoasă și facem 1000 de like-uri până mă întorc, dau drumul la OnlyFans. Nu uitați! Are you not talking to me, Henry? What's wrong? No, I'm not talking to you, Richard. My bad. Friendship ruined, of course. Yeah, live on app. Fridge has been burned. I love it. Have a good one, guys. Love you. Thanks, Richard. I can't wait for this game. I still am really hyped up about G2. I'm a little bit disappointed because I had G2 and NAVI as my 3-0, and they obviously played each other, so that was a bit rough for me. Yeah. But I think G2 are going to go real far in this tournament. I'm excited. We're on Anubis, ready to go. And Cloud9 going to be starting on the CT side with G2 on that T side. Yeah, let's turn up the heat for this one, Anders. G2 up against a 3-man stack here towards middle. Cloud9 exploring their options. It's all quite subdued right now, but G2 are going to be posturing outside the A bomb side. They have a smoke for heaven. A flashbang over the top, and that might be as simple as that. But HOOXI's going to be exploring the dark room at the very least, waiting for any initial CT aggression, but not much to report so far there. Cloud9 squad are inquisitive. They're moving around as a wolf pack. Yeah, I think this kind of a start to Anubis on the CT side is going to be more and more popular as we go on, because it's so flexible, right? You could go pretty quickly to the A bomb side, a little bit less quick to the B bomb side maybe, but either way, you're going to be able to adjust to whatever the T's are doing. G2, though, they've elected for their side to wait around and kind of see what's happening here. A flash, or actually a deep smoke there. Flash is going to be coming up next just to try and see if they get it done. Only Hobbit here. You need at least the kill to set up the retake, and that's not going to happen. Nico, he is the master of those narrow angles. It's so disgusting. It's going to be so difficult to retake now. You had 4 players at the A bomb site. G2 held themselves to B. Bomb planted, a 5 versus 4. You got Nico set up as a turret here. Add towards B main, and at this point, it looks like it's a done deal. There is no defuse kit in play, and we'll see if Cloud9 can do anything with this. 3 people in dark here. They're trying to see if they can dig them out, but there are just going to be more and more people here. You won't expect it. Boomich and Electronic left, and they're not going to be able to do anything at all in that round. All it took was that opening kill, and I think the round was almost lost by them. Yeah, an interesting approach there from Cloud9. 4 players just grouped up, moving as a mobile unit around the bomb site, and then, yeah, it was B that was wide open. 1 clean kill from Nico on that P250. And the floodgates opened. A very convincing round. Cloud9 limp into number 2 here. I doubt we see a force buy on Anubis, and considering they got almost 0 kills there, we are just going to see USPs across the board. A single flashbang to enable them some sort of swing, and hopefully keep G2 modest. That's the best they can really hope for here. In terms of the G2 setup, we've got ourselves a couple of Galils, a couple of MAC-10s, and just waiting for any sort of aggression to kick things off. You can see a nice flat default across the map here as they start to explore the options over towards Darkroom. Molotov, they flashed their way through, but a MAC-10 on the other side, and HOOXI having an absolute meal out there. 3 kills with the MAC-10, that's so much money that he's picked up. And Electronic, lone survivor only for a second, even a MAC-10 kill for Hunter on the 5th player there, so that's a lot of money being made on that T side.
tons of moolah, Anders. And we're pretty much clean sheets so far. It's going to mean we've got a bonus round here with the Galils and the MAC-10s. Cloud9 needs to be on high alert. They need to make sure they have some helmets in the mix. Electronic will go without. Same story for Axal as well, and Boomage. So this makes them very squishy, very fragile to these fast pocket strats that could be coming through in this sort of round. Number 3 is going to be a difficult one to handle here. Cloud9 with their work cut out for them. It's going to be a B-side lean as well. We've got 3 players and the bomb. Outside B main, initial utility, a lurk smoke at B main. And HOTSTEPPER once again getting closer and closer towards Dark. It's Hobbit on the other side, who does have a helmet, just to note, against HOTSTEPPER. Yeah, it's going to be critical for him. That's that lurk smoke. Sneaking on through, it is that lurk smoke, and it's still the SMG and the Galil doing so much work. The reload, Perfecto just standing still, hoping that he was going to find a little bit of peace behind that smoke, but it's not the case at all. Round is already lost here. G2, they are doing excellent work at the start of this Anubis map. Yeah, that's the perfect call from HOTSTEPPER there. That's all you want to see. You've got the bonus rounds, you want to have a pocket strat, you want to be causing chaos, pushing smokes. Like we said, that lurk smoke just in the CT side of B main. You throw a few flashes over, Molotov towards the temple position, and make your way through. And HOTSTEPPER actually wanting to duel against Hobbit as well. Like I said, he had the helmet. He straight up won it. And that's going to be another convincing one. Cloud9, pretty poor start here. This is the 1-1 bracket, just to note that. We had an amazing game for G2 yesterday against Furia. We commentated that one. It was 13-3. They absolutely battered them. Then went on to lose to former G2 in-game leader LXCB. That was NAVI, of course, 13-11. Cloud9 taking down Ecstatic 13-3, and then met their maker in the form of Team Spirit. That was 13-7. So, important game here. I think in that game yesterday, Furia were allowed maybe 8 kills in the first 8 or 9 rounds. Bă, n-am găsit tricou cu Navi. They just could get nothing yeah, done. Well, G2 were on like 8-0 before Furia could even post a round. But it could be a similar sort of story here. Cloud9 looking pretty weak. Weird pistol round for them, that 4-man approach. You don't really see that too often. They have gone for somewhat of an investment here. We've got a couple of M4s, and we'll see whether this does anything for them. Some utility. A couple of Deagles in the mix. 3-0. Bear in mind, it's a very T-sided affair here on Anubis. Quite par for the course. Losing the pistols can happen. Got a boost behind that obelisk in the B bomb site right now. Would have been nice for Cloud9 to get that early round, though. Now they're going to have to try and see if they can make do with a couple of Deagle sprinkled into the mix. Axal traded right away, and there is someone hiding back there. It's Electronic, and they're not quite checking the Hunter. Kind of didn't trust his intuition. He had the right idea. If he would have committed to the check, he probably would have had the kill as well. 3 versus 3, and it should be another bomb plant here, this time at the A-bomb site. So they're testing everything on the map right now, which I think is really great. Sunt aici trup și suflet, gata. Cloud9 uncomfortable everywhere, although I say that, Boomage finding a headshot right on top of the smoke, I think. Here we go then, Anders. This retake is looking quite likely. They've got the man advantage, but not for long. Nexa will snatch it away. Back to the 2 versus 2. Nice shot from Odyssey. That should be it, as Nexa will maintain the crossfire. And it's G2 posting yet another round here on the T side of Anubis. It was the best chance we've had so far for Cloud9. Managed to get a couple of opening frags, but unable to hold on. O fragă 5 cu 1. Ah, n-am pus boostere la fantasy. Nu, n-am pus boostere. Las că oricum iau puncte pe ea. Am uitat să pun boostere, ești nebun. Sau am pus boostere de ieri. Ba nu, am pus boostere de ieri, mă, sau? Scorul la VP imediat. Now they do have the AWPutin, it's on Boomage. Bear in mind, this is a best dar stai român G2 oricum e ok. E bună harta și pentru Cloud9 asta. E o hartă bună pentru ambele echipe cumva. Clean sheet 4-0. First time we're going to see the Boomage AWP here from round number 5. 3-0 VP, bă, la VP e important pentru... Yeah, it's been a topic of conversation for quite a bit. Pentru mine VP-ul. Pentru că trebuie să treacă mai departe, dacă bat heroic e nașpa. Deci e bine să bată VP acolo. Gata. Sună și pe Andu. Andu a zis că vine la Navi azi, nu o să intre Nando înainte de Navi. E bine, bine, tricou, gata. Bă, mai zis că e bună arta și pentru Cloud9. Ce credeți, mă? Am crezut că e tricoul ăla semnat de la Navi și de-aia nu l-am luat. Știi pe mine. Și de fapt tricoul semnat era în spate aici, sunt prost rău de tot. Ca să înțelegeți. Adică, asta s-a putut.
Don't want to be hunting Modesty too much, although Exile will make it work, but I was going to say he is the kind of player that can find his way out of that kind of situation. pe SL-shop, că s-a băgat ceva, dacă n-ai văzut, o să mă uit, o să mă uit. Nice round, a bit of confidence going their way. I think Cloud9 will be happy with it. Bag și tu sound-ul ăla cum am venit, mulțumesc. Nu mă știu care era la ea. I-ai rupt, Igore! I-ai rupt! Bine, mă, de mult! I-a rupt! Bă, nu l-am, nu cred că l-am. Taca la tocană! Am venit, bună ziua, mulțumesc, am plecat. Bun rău ăsta când m-a întârzie, bun rău ăsta când m-a întârzie. Salut, Jaxy, am auzit că ai mărci, nu ne poți arăta site-ul și cam câte printuri are. Cum, băi, frate, se referă la noul mărci cu 3 printuri? 3 printuri, băi, frate, băi? Wow, 3 printuri, zici. Stray shots to the smoke, but it's Hobbit on the other side, and he's going to play it a little bit more safely. Yeah, very nice incendiary. Makes things uncomfortable for Hooksy. The follow-up HE as well should connect nicely. Good swing. Trebuie să le bag și pe alea cu repetiție. Da, punem link-ul la mărci imediat, stați un pic. Hai să ne uităm aici cum pierde G2 și la 1-2. Usi tot fragără, Nexa tot fragără. E bun sunetul mereu, aia bă frate că nu întârzi mereu. Plus că oricum suntem 2100 de oameni și 815 like-uri. N-ar trebui să purtați chiar așa ranchiună, că n-am zis și eu că... Bă, ce vreți mă chat, am avut o zi de picioare azi că m-am trezit, deci a fost o zi de aia pe care am învins-o astăzi și o zi de aia în care simt că am învins viața. Mamă, m-am trezit de dimineață, mamă, venea să dorm toată viața mea. Deci, haide mă duc și am la sală și na, știam că am picioare și venea să mă duc acasă. Da, a fost ok asta și am reușit și astăzi. Nu mai pun pe Huxi la fantasy în viața. De ce mă frate, că e ieftin, e bun Huxi ce ai. Îl pui noob și leader și e ok. Da, sunt bine Cloud9 aici, am întors bine. Definitely worth a little hunt there, but it looks like we'll have 2 players surviving on the G2 side. So not all is lost, but a very effective approach there from Cloud9, managing to get that double swing. Applying the pressure with the utilities from Dark, 2 kills found with the rifles and shutting down any sort of approach into Nu știu dacă am pus boostere, stai să văd. Very nicely done. Axel can't believe his luck that Nico wasn't ready for that sort of swing. N-am boostere, mă, uite. It's going to be an eco. I guess it's quite early days. Uite, și nici lui Jim ne-am pus. Jim mi-a dat puncte bine, gen. Uite, Jim mi-a dat puncte bine aici, dar n-am rost drumul chile. Good lord, he's taking a lot of damage. Surely can't go into the flames once again. Waiting for a chance to strike, but Hobbit seems to be aware. As the smoke goes down, he'll once again find success from Dark. Știa Hobbit tot ce face muniție aici, ești nebun. Știa Hobbit tot aici, da molotov, hei, a spamat, știa 100% ce o să facă muniții cu Hero AWP. Și a revenit Axinte, mă, mâncați. I'm liking his confidence from Axel. He's using his teammates' calls and understanding the situations he's in, pushing in towards A main, funneling them towards the B bomb site time and time again. And now Boomich, he will be tested, and this could be problematic. Ce le faci, Nexa? Looking for a triple kill on the Desert Eagle. He's not going to Mamă, câștiga Hunter 2-ul ăsta să ce aruncă, ești nebun. Mamă, ce rachete aruncă Nexa și el cu Navi la fel la Eco, ești nebun. Ce le faci, Nexa? Îl faci uitat pe JKS? There was. I wondered did Electronic just spam him down without even seeing him through the smoke. Ce zici de Electronic la Elimination Stage are 0.65 rating, au pus ăștia de la PGL? Mamă, slab, da. Băi, mai greu mă stăteam și mă gândeam ieri, nu-mi caut scuze sau ceva lui Mihai, de exemplu pe Niu, că putea să ia ceva bine, poate pe cite, dar pe Terra acolo e și greu, e și bine, de fapt, nu știu, contează mult rău de tot ce plan ai cumva, că... Uite, de exemplu, Electronic pe Mirage, când juca în con, îi aveai în con la one way-uri acolo să moară Jana, îi băgai la balamut pe ăștia. Acum e mai greu, îți dau ăștia heuri, îți sparg smoke-ul, nu mai e one way-uri, adică nu mai e o poziție atât de bună, știi? Oh. Chiar sunt curios cum o să meargă Electronic așa
Are câteva roluri similare cu IME, de exemplu, știți? Chiar sunt curios cum o să meargă și lui la Cloud9, care teoretic ar trebui să fie star player. Nu joacă rău overall, adică are 1.14, nu joacă rău, dar nici nu e la cifrele la care era în prime-ul la NAVI, știi? Nu știu dacă să mai fie vreodată acolo Electronic, to be honest. Cred că o să fie în continuare un jucător bun, dar nu cred că să mai fie în prime-ul ăla. Bate NAVI rău, îi bate NAVI rău sau îi bate rău de tot? Bă, Doamne, se bate rău, mersi frumos, Eusebiu. Sună-mă, Andrei, când vrei tu, că răspund oricum la rând. A, bă, 1000 de like-uri, băi, frate, băi. Dacă facem 1000 de like-uri, vine la voi Mia Khalifa, frate. Giveaway-ul zilnic, îl facem imediat giveaway-ul zilnic. Stai să sun Pandu și după ce facem, după fac giveaway-ul zilnic și pun pe story, da? Also, nice entry for Hook, so you got to give him credit for that one. Taking down Perfecto, that was pretty smooth. PGL live pe TikTok, sunt cu 11 secunde înainte. Păi da, păi mă, că eu mă uit la un live care e deja live, normal. Tu ce vezi aici, vezi delay. Tu vezi cu delay de 5, 6, 7 secunde. Deci n-ai cum să vezi live, că eu la un live, uite, asta live-ul de pe Twitch. Deci Twitch-ul are și el un mic delay când dă live pe Twitch și eu mai am un mic delay și se adună ambele delay-uri și tu vezi, na, pe TikTok acolo e aproape. N-ai ca pe Twitch aproape. Da, frate, să răspundem la co-caster, nu? Nico e genibil? Nici Nico n-a jucat bine, nici ieri e gemon. Ce rating a avut ieri Nico? 0.98. A avut niște fraguri de impact, dar n-a fost foc. Salut, frate! Salut, o nouă zi la muncă, să mă pontez, da, la 2:15, te rog frumos. Da, frate, bă, 2:15 intră la sfertul academic, frate, nu se scade din salariu. Stai că tu n-ai fost la... ai zis. Ce părere ai de tine? Pare normal? Păi nu, eu am fost la fix, uite, sunt live de 17 minute, tot așa, sfertul academic, frate. Hai, salut, băi, tuturor, băi. 3-5 for Electronic. He was flashed. Just couldn't really see anything. They're trying to fall back, but Nico will find one and they'll trade their way through. It's so worth it for G2. It leaves one player left on the bomb side. It is Boom with the AWP. We've seen some sequences out of him, obviously. M-am uitat să-mi pun boosterele, băi. Nici eu n-am pus booster la Premii, eu sunt prost și am 2 jucători de la G2 aici și James la Virtus Pro care joacă. Dar nu știu dacă mai avem ce mai ai câteva, mă rog, nu e neapărat o tragedie, că dacă joacă mai multe meciuri la urmă se termină la un moment dat boosterele, dar... Adică dacă le puneai și nu ți ieșeau, poate nu ieșeau, știi, atunci, da. A lot of this will be down to whether or not Hobbit can survive this, at least get a kill on somebody. He's so sandwiched in, Henry. I don't think he's going to be able to make it out right now. He's got Perfecto starting to get there, but you can see he's going to get shot in the back next to. The timing could not have been better, and now Perfecto's alone. Boomich can't get there in time. It's so many individual fights. There are no chances for Cloud9. Bă, râdeți, dar mi se pare că Nexa e tank, ești nebun. Acum imediat facem giveaway zilnic, bine? See if anyone will dare overstep the mark. So 1 versus 3. Îl pune să extragă astăzi. Am pus la 8:30 astăzi, da? Se extragă la 8:30. O plecam unul și le cu Jaguar. I mean, you never know if someone's going to be running straight at you. Maybe get a quick kill, make it a 1 versus 2 at least. But yeah, hiding out in the open here. Gata, și acum se reface și scorul și tot. 2 secunde să punem și 6-1 Virtus Pro, echipă mare Virtus Pro. Cine? Virtus Pro, tată, Virtus, ai pus, Nu, cu cine? Virtus Pro cu cine? Cu Heroic, 6-1 Virtus Pro. E bine că pe Heroic ea nu i-am. Nu vin din la meci, nu. E mecea mai calmă, nu stă așa foc. That's enough to work with. They lost a pistol as well. It's a pretty common scoreline. Boomich saves the AWP as well. They've shown some good and promising rounds since they've had the weapons, and we'll see what they can bring out following things up. It's going to be a Cloud9 timeout for now, though. You know, something that's talked about a lot, especially with Cloud9 having Boomich as the AWPer and having no real sort of main primary AWPer, people end up saying, oh, you know, what about m0NESY versus Boomich as an AWP battle? But that usually doesn't happen, right? It's more about the effect on all the riflers that are going to be having. And I mean, for G2, if they feel more safe taking swings, plus că eu trebuie să fiu la muncă aici când joacă România. Am și un job. Pot să-mi bat chiar așa joc, băi. That we get the straight up AWP versus AWP battle, even though it's the most hyped up one. A lot of the time, it's more how it bleeds into the rest of the match, really. Let's see
how BOOMich can operate here in round number 10. The bookend of this first half. He has got the AWP still, currently sat on 4 kills, 4 deaths. We'll see him actually make his way in towards the B bomb site this time, holding towards that platform. Of course, Hobbit will be towards the darker position. Gata, chat, v-am pus pe story ăla. Puteți să dați click și de pe story. La giveaway, bine? Și Rusa am văzut că un chere care prieten cu Monisi a postat că Monisi are conflict cu cea din G2 și asta nu e Nicu, apoi a pus Monisi și electronic pe Telegram cu un video. Zici că ar fi o discuție să ajungă Monisi la G2, o să vedem după Major, mă. Bă, nu mai zic nimic la nimic, adică că e puțin probabil asta e altceva, dar nimic la nimic. Ce ai, Andu? Luase flash camera. La mine? Da, da. Mai face ea așa, frate. Ce mai face ea? Mai are gesturi din asta, nu? Na. Na. Bă, ca idee, scuze, fac și eu un anunț pentru cei care stau în zona Berceni. În spate la... stai așa, la spitalul... Asta pentru trebuie să bag bani, nu, frate, nu. Nu primești nimic, adică am dat premiul la locul de $50, premiul din partea mea. Este absolut gratuit. Nu trebuie decât să-ți ai buget practic $1.000.000 fictiv și îți faci o echipă și dacă jucătorii tăi joacă bine, primești puncte și cu punctele alea ești într-un clasament. Și dacă nimerești gen rolurile jucătorilor, boosterele și pozițiile și toate astea, cât practic te pricepi mai bine, cu atât ai șansa să câștigi ceva. E gratuit fantasy-ul, e exact ca la fotbal, nu costă absolut nimic, doar îmi faceți cont pe HLTV și aveți, mă rog, o să facă liga următoare pentru play-off, pentru sferturi, semi și final, o să fac liga, dar momentan nu mai puteți să vă înscrieți, de-aia am scos fantasy-ul din descriere. Da, am văzut și acel video de care s-a menționat, zice că nu e atmosfera bună între el și cea din G2 și că o să expire contractul și dacă Cloud9 face ofertă, va accepta mai ca sigur? Wow. Wow, da. Am un anunț de făcut cu ăsta. Da, Andu. Deci pentru cei care stau în Berceni, în spate la, în zona Brâncoveană, așa, în spate la spitalul de copii Marie Curie, s-a pierdut cățelul de la studio, Mia. Nu pot să cred. Da, acum pe WhatsApp. Și găsiți la mine, pe la Tibi și la Liviu pe Instagram poză cum arată. Dă-i și mie o poză să pun și la story. E pe WhatsApp, mă, n-am poza eu. O găsiți pe grup acolo. Nu știam. Am zis că să fac și eu anunțul ăsta aici. Nails the shot though. Will he detect the second player in the form of Electronic? Apparently not. Lovely double spray down and maintaining the man advantage as he's looking for a third now as well. 95 damage inflicted. Not going to be enough as Nico will answer back. 3 versus 3 and a reset of the round is called. There's been some labored sprays out of Nico. It hasn't been just as crisp as we sometimes see. And Electronic, I mean, apart from getting the double kill, nearly the triple, look at what he's doing now, just like Axal's been doing, opening up that A-bomb site, closing the map for G2. I think it's going to be a free kill, Hooksy. Ooh, he could have probably pulled the trigger then, but at least he knows they're going to be walking for the middle and calling his teammates from the B-bomb site. Okay, he's essentially alone though. Does he want to be challenging? Away for his teammates, Electronic with a lot to do. Holding towards A main, bomb planted. Remaining disciplined here, wants to wait for the cavalry to arrive. Not the best control of the spray though. Nico will pull one back, but no one's looking at Cameranders. Perfecto will maintain the 2-on-2. Hooksy low, this is down to Hunter. Yeah, they have an EG as well. It's going to be up to Hunter, you're absolutely right. He'll find the first one. Needs the headshot here against Hobbit on the other side. Plenty of health on him. Mai rău te semti să mor. Ce, știi, 2 instauri și gata acum. Mă e așa în balon. Oh, there's so much I hate about that 3-on-3. The thing I hate the most is that Electronic actually had a flashbang to set up. He could have set up his... Now, they win it anyway, but he actually could have flashed his teammates in. He didn't have to take that fight early. I guess he felt like he was in a strong position. He knows he's done significant damage to one player already. Couldn't quite maintain the control of the spray, and to be fair, he'd already done his effort there in the round. He got a double kill and got them into the round. Bă, teoretic eu mă uit pe galben, ar trebui să mă uit bine eu. Jocul să nu fie pe galben, cred. N-ar trebui. Ia mai vorbește, Andu. 1-2, hai să mă apuci și tu de Movistar. Nu, băzea de la ei. A băzit pe un replay, un sunet la microfon și a găsit microfonul tău. Nu, băi, frate, că am microfon șmecher. Ai dai marș la qualifier la Ion Comping? Nu, la Ion Comping e luni. O să fac la live luni. Wow, leu, ce le faci BOOMich. De ce mai bun BOOMich ca Mones? Hai că da.
boosted on top of each other here. Inside of the smoke with Nexa, he cannot win this round any longer. Trying to see if he can sneak through, but Perfecto will find them. They tie up the game 6-6 at the hands of Boomich on that triple at the end of the half. Say what you will about Boomich, but the kid can op. Nu știu, ești nebun, că amândouă mi se pare că sunt echipa aia să dă tilt, dacă se tiltează ei cumva, nu știu. Oricare, că eu le-am pe amândouă că trec mai departe, nu știu, care are traseu mai ușor. 2 întorc heroic? Da. Cred că marție, nu, marție e la pe HLTV, luni începe, marție e a doua zi, mi se pare, parcă, dacă nu greșesc. Eu așa văzusem. E sigur că pe 26 e? Eu parcă văzusem că e pe 25 luni. Dacă e marți, facem marți. Uite, vezi? Ce nu au niciun băzit. Băzea mă și acum la replay. Bă, chat, nu se aude și la voi, nu se aude și la voi băzit acum 3 secunde? Îmi vine rău Cloud9 aici, dacă eu pistoalele ei sparg. Ce le-a tras Buhnici. Bravo, băi. Da, doar la replay la câteva secunde, da. Ce urechi fine avem, chat, se vede că ne-am spălat recent în urechi. Respect, frate. Respect, băi, mersi frumos. Albatroiu, Marius care a dat resub, Mario Robert, resub amândoi de 2 luni și Alex Tros de 32 de luni. Mersi frumos, asta au fost niște resuburi care au fost pe eveniment, pe programare și n-am apucat să le citesc. Și Sergiu V, Andrew Alex, Ping, frumos, frate. Și 2 luni, mersi de abonări. Mersi frumos că v-ați abonat până să înceapă live-ul. Hai să punem și noi la mărci aici, nu? Punem și noi mărciul nou. Mărciul nou. Ăsta e un comentariu răutăcios pe care l-a făcut Paul Moldovan legat de ce faci heroic, ești Barcelona, pentru că este 8-2 la meci. E chiar răutăcios și chiar nu este ok. Sit there in middle, isolated from the fight, kind of a lucky. Se vede camera sus, nu pot să cred așa ceva. Bă, cum se vede retrovizoare la acolo pe unde aveai tu scorul. Bă! E, Rau Teodor, primul super la un stream live. Deci Rau Teodor n-a mai dat niciodată 5 lei la nimeni și mi-a dat mie, băi. Respect. Mamă, 2,50 lei. Bravo, frate. Ce ne faci, Axinte? Bine, măi, Axilă. You don't see many of those. Even attempted the Glock burst fire, notoriously woeful, but he makes it work there. Se pui iar pe ecran când joacă Navi, frate. Bă, o să pun, nu știu, depinde. Navi joacă pe stream-ul A, depinde de ce se întâmplă la mouse complexity, nu știu. O să pun la mouse complexity o oră, pentru că depinde foarte mult de meciuri. Păi și până atunci o să răspunzi la toată lumea care te întreabă când joacă, pune și tu așa un interval. O să răspundă oamenii pe chat, frate, că intervalul este 18, adică intervalul e 18:00, 20:00. E bună informație. Dar poate să înceapă și mai devreme, nu știu, adică poate să înceapă și la 6:30 și la 6 dacă se joacă repede, depinde de... Na. Nu suntem pe stream-ul aici? Da, toate, gen, depinde de meciurile de pe stream-ul. E Tudor Paris! Frumos, puteai să fii și Tudor Madrid, era chiar mai frumos să sărbătorim primul super la un stream live. Deci vă realizați că e practic primii lei 9,99 lei, băi frate, băi. Tudor, să știi că de aia 9,99 lei puteai să iei membru, avea acces și la grupul de Discord și primeai semnătură pe stream, doar zic. E bun 5 second, e bun 5 second, dar și pe 250 e bun, mă, și, nu știu, să punem pistoalele, mă, în general, nu știu. Last year for Axel was it's a year where most of us were trying to convince any newcomers to the game to say, you know, it's actually a lot better than this. He is actually pretty good. Bro, când te duci la cross la Hasan unde parchezi, fă Brăilița. Fă Brăilița. Fă Brăilița acolo sau poți să parchezi mai încolo spre Alba Iulia, spre Rond. Gen, adică nu e chiar așa de... Mai mergi un pic.
Nu e chiar în centrul Bucureștiului să zici că nu te descurci cu parcarea. Găsești acolo. Te duci mai spre Ron și găsești. În cel mai rău caz, dacă ești șofer de la de... Ești prima dată în București, parcă ești în Ron la Alba Iulia și mergi pe București. Da, n-ai RS să duci pe acolo. HOTSTEPPER's top ranking with 10. Like, where is Monacy? Where is Nico? La cine uităm după ăla, Eternal Fire cu Face. Haide Face-ul. Aici nu sunt așa excited pentru echipe, adică nu sunt excited de mare fără meciul, dar am ambele echipe să treacă mai departe și cumva, na, nu pot să zic că, parcă m-aș bucura mai mult să piardă G2, nu știu. Bă, Huxi 10 cu 11, acum am văzut. Nico 6 cu 11, Huxi 10 cu 11, I know my goat. I know my goat. 6 cu 8. I know my goat. Bă, stai mă că-mi pierd ăsta aici, putajul. L-ai avut pe Monesi, a? Mamă, l-am pe Monesi main. N-ai vrut să-l pui pe Sara. Ștefanic, mersi frumos. Ai vrut să-l pui pe Sara. Vezi că Sara e cel mai bun rating de la Navi. Și gen rolurile pe care le are, Sara ar trebui să fie cel mai bun mereu. Ca idee. Nu știu dacă e ok să spui Sara ar trebui să fie cel mai bun. Sara e omul nostru, ești bun. E cine intră acum pe serie o să zică că de Sara că... Te pup, Daniel. Thank you, Daniel. A doua lună. Mă rog, nu știu. Ba da, l-am pe Huxi la fantasy, dar ideea e că oricum pierd multe puncte dacă l-am pus lider și dacă pierde echipa lui. Mă așteptam ca măcar aici să prinde și G2 ăștia în play-off, dar aparent dacă îi bat la noi aici la 1-2, cine știe cu cine mai pică la 1-2. Uite, pică cu Eternal Fire au jucat deja cu ei, nu? Parcă. Primul meci. Nu, Vitality a jucat cu Eternal Fire, nu? Parcă. Da, da, da. Și pe Eternal Fire i-au bătut... Cine a bătut pe Eternal Fire chat? Mouse? Ce? Mouse? Mouse i-a bătut? Mouse. Bă, eu crezi că eu sunt aici neinformat, mă? În poziția asta de cochester? A, primul meci, n-a fost meciul la derby, primul meci parcă? Al doilea, a nu, primul meci a avut un mouse pe extatic, aia 13 și al doilea a fost, da, da. Mai adăugat să nu zic Andu că e păsărăchie, bă, recele. Ce să zic eu? 10 ron sunt 10 ron, băi. Te pup, blavu. Vă pup, recii mei. 6 cu 12, Nico, nu? Și se dă în spate, nu? Mamă, ăsta are 11 cu 12, Huxi, bă, mă distrugeți! De ce, mă? Păi eu l-am noob. Păi, dar nu contează, mă, frate, că nu trebuie să joace, adică dacă joacă bine, nu ți iese rolul, dar îți dă pe ce joacă el. Păi el ca să fie noob trebuie, ce se întâmplă? Ca să fie sub 0.85 rating. Da. Păi și ca idee cu Furia a avut 1.14. Câte puncte ai luat? N-am luat, minus 2 am luat. Deci când au bătut pe Furia la minus 2? Da, pentru că a avut 1.14, a avut meciul vieții. Ah, tu practic să bată echipa și să joace prost, nu? Da. Da, cam cum e în mod normal, nu? E cam ceva nașpa acum, o situație cam na. Dar nu, depinde ce fraguri are, că nu e la 11-12 poate să ai și rating bun, dar și rating prost. Nu cred că poate să aibă sub 0.80. Ba da, poate dacă sunt exit fraguri, adică dacă sunt exit fraguri sau fraguri la eco sau așa, nu e neapărat, să știi. Depinde de, nu știu, n-am fost atent exact ce fraguri a făcut, dar nu e ca un fel de poliție de asigurare, tu vrei că el joace bine, dar știi că cel mai probabil nu va fi așa și mai să niște puncte. A bătut 4 la eco, uite, vezi, a bătut 4 la eco, poate a mai făcut niște exit fraguri, poate nu e neapărat cel mai mare rating, știi? Dar de obicei, și ce e prost la Huxi, că dacă are multe fraguri, de obicei are entry-uri, știi, și atunci e groasă, că el e cam entry fragger pe Tero. Dar acum joacă pe counter, nu știu dacă... Ce poziție joacă ăsta? 5? Suportul lui Vărut. Nu e în con, e în... Nicon scădere mare de formos. Și a mai revenit un pic. Parcă și el, și a mai revenit parcă și Hunter. Dar tot e un pic în scădere de formă, dar adică nu mai e ca la CSGO, clar.
Uite, la Navi, deși gândiți-vă că i-au luat niște jucători care au făcut pic la ultimul major de CSGO, cumva și GL și ME și-au menținut sau au o formă bună și la CS2, ceea ce contează, sincer, adică puteau să fie dog shit. Ce le faci, băi, Nexa? Vezi că Nexa asta se pare cumva underrated, deci e bună. A patronică. Hai că avea 0.65 electronic până acum, dar și revine, băi. Elec. Elec. GL ce mai bun rifle. Bă, GL mi se pare că are în momentul de față cam cele mai ok poziții așa. E lurk pe niște hărți. Mi pare că are poziții bune GL. GL e important să fie constant la pozițiile pe care le are la acolo. E lurk pe multe hărți, are poziții bunicele GL. Și mi se pare că joacă și ok, și face treaba. Am avut și el of tournament-uri și așa, da, și face treaba overall. But he knows Perfecto. This is what experience means. He's outplaying him on time. Perfecto, regele, băi. Are diffuzul ăsta? You can see it on his face. He already knows. He's lost the round. Perfecto didn't have to fire a single bullet to win this one. That is sick. Du-te acolo să ia AWP-ul, bă, așa. Și nu moare aici, ca Anubis să revine. Dă-i lui Monesi. Nu, o să-și revine electronic, mă, cu ce face acum, o să treacă pe plus datorul ăsta. Și ca prost primele două meciuri, 0.65, foarte prost în condițiile în care au și câștigat un meci, dar își revine electronic, oricum. E bun, mă, electronic, terminat, e bun. E bun, eu zic că la Cloud9 ăștia, dacă o să vină un sniper ăsta potent și fiecare o să joace pozițiile și așa, dar nu știu cum e. Eu zic că o să fie bine. Ce crezi că se știge de atât de mult de nu și să treacă niciodată mai departe? Joacă în 4. Nu e pura nici de eagle, mă, nu știu. Bă, nu trage, zic. Voi omiteți faptul că G2 au câștigat și Katowice și Cologne anul trecut. Voi omiteți foarte mult acest lucru, adică au câștigat cel mai important turnee non-major anul trecut. Adică ei nu sunt o echipă rea. Nu poți să câștigi în continuu. Poate e mental ceva la major și chestia asta nu poți să repari. E clar că un sistem care poate funcționa dacă au câștigat și Katowice și Cologne. Pup, Andrei Vișerban, mersi frumos de încă un gifted, să rămână mult. Încă aștept ziua în care o să fii și membru, nu neapărat să dai gifted-uri, dar aprecizez fiecare gifted pe care îl dai în fiecare zi. Deci aia zic, adică ei sunt o echipă bună, au individual jucătorii necesari, adică rolurile sunt ok acum, dar cred că la major e ceva mental. Plus că la major, bă, trebuie să ai și un pic de noroc, mă, frate, că uite cum a bătut ieri NAVI 13-11 și niște trăgeau într-o rundă, alea, poate îi băteau G2, știi, și deja era altceva la 2-0 pentru G2, știi, erau mai pe spate. Contează cum pic să fie și bonusul cu tine. Să ai un jucător ca Nexa, regele. Și Monesi trage. Wow. They have got a kit, but in terms of retake utility, Yeah, it's two HGs and a single flashbang. Every single player of G2 coming in from the beach position, and Boomich is ready, but he can't nail the shot. Electronic thrust into the clutch. Can he win? A 1 versus 3. Good effort on the initial spray, but și băi, Nico, băi, 8-13, you are back. Breaking the streak here, posting their first round in some time. It goes 11-7. They needed that. Păi eu mid la CSGO, pana mea, au câștigat anul trecut, crezi că câștigi alt joc, adică, din nou, nu mi se pare G2 niciodată echipă rea, dar nu, cum îi spune, nu reușesc să echipă top 5, top 6 constant, doar, adică au individual, dar nu, ceva nu e, nu se leagă, nu știu dacă e chemistry-ul, dacă, adică gândiți-vă că l-au dat afară degeaba pe JKS, adică, you want that energy for Nexa to spread into the rest of the team. That should inspire a couple of people, maybe especially Monesi and Nico right now, to say, all right, you know what? Nexa is doing everything they can at the A-bomb side. Let's make sure it's not for nothing here. Vă sunt multe echipe care sunt bune. E vorba doar să funcționeze niște chestii în interior pe care nu le știm. Noi putem doar din exterior așa să ne dăm cu părerea de ce vedem de asta, dar e vorba și de interior, cine cu cine, cum se coordonează, ce inspirații au jucătorii. Na, contează foarte mult de... Adică, pana, poate o să fie bun de acum într-un an. Că la toate organizațiile ai văzut și au un pic de un an și ceva, 2.
Dar 10 echipe care poate să aibă pic, poate. Și e una care reușite să, nu știu, să joace bine o perioadă de acum la CS2, văd că fie concursul și echipa până acum. Ia vezi smoke-ul ăsta, de încearcă Panther să-l blocheze. Ăsta de smoke-ul ăsta de la Mărtatiu pe live, nu? Dacă facem 1600 de like-uri, vă arăt smoke-ul ăsta imediat după meci. Repede. 1600 de like-uri. Suntem 3500 și avem 1300 de like-uri. 2200 de oameni se uită și nu vor să aprecieze. 8 kills now, starting to come to life on this CT side. Drops a defensive smoke. They might be enough to dissuade Cloud9. Dar nu e, Nexa nu e eagle și el își dorește să nu fie eagle și mi se pare că joacă bine, ești de bun, adică, sincer, 13 Nexa și face treaba să mor. Nu mi se pare că problema e la Nexa. Problema e la Nico și la Hunter. Ei trebuie să care, nu trebuie să care Nexa. Nexa și face treaba. Overall. Și să nu uităm că Nexa înainte să fie eagle a fost star player. E foarte bine să ai un jucător gen Nexa sau un jucător gen Mezi în echipă, adică un jucător care a fost și eagle și care joacă și are o formă individuală decentă, pentru că e un jucător de decizie extraordinar și o a doua voce extraordinară. Mezi poate oricând să dea un call. Nexa la fel, un read, un call, contează foarte mult să ai o a doua voce puternică, un jucător care să știe să coordoneze echipa. E extraordinar de important genul ăsta de jucători și probabil pentru ei contează mai mult o a doua voce decât un JKS care poate doar trăgea sau poate nu comunica la fel de bine sau alte chestii. Că și JKS, dacă era cea mai mare sculă de jucător, garantat era până la cineva până acum. Hai să nimeni că e un jucător rău, dar... Minimal damage taken from the Molotov. 20 seconds remaining. Cloud9 have to commit. O a doua voce cu Mihai? Păi se duceau la nebun dacă era așa a doua voce. Da, o a doua voce cum e Mihai Șolt. Finding himself once again. Can't quite take care of Hobbit, but it should have been enough here. 10 seconds for a 1 versus 2. If they rush him down, I don't think there's much Hobbit could do about it. But that smoke is holding them back a little bit. Hobbit with a chance to shine right here. Nexa, regele. Te vor să-mi pup. Există și la Navi a doua voce și Mihai n-a zis că vorbește mult în joc. Ați văzut interviul cu Alex ieri când l-a lăudat pe Mihai că la Antieco ăla la 3-0 el a anunțat runda aia când i-au omorât pe cu 5-7, el a anunțat gen să facă counter la chestia aia, să fie 4-a că dau oraș Antieco. Nu știu dacă ați auzit interviul, un interviu audio pe HLTV. Zice de Mihai și după care la PGL la sfârșit au arătat și faza aia la 11-11 când l-au vânat pe Monesi, când câștigau runda. Și la fel gen ar veni la lăuda GL acolo, adică contează gen să ai un jucător ăsta care să citească jocul, să fie inspirat, să contează genul ăsta de jucător, chiar dacă poate nu cele mai multe fraguri. Hai guys, că uneori nu e neapărat, adică atâtea cazuri, de exemplu Dexter. Credeți că Dexter ăla e un jucător rău individual? Nu, contează ce aduce în echipă, nu doar fraguri, adică degeaba faci mai multe fraguri dacă afectezi poate echipa într-un mod negativ, că de-aia poate nu l-au luat alte echipe pe Dexter ăla, că ca bine, adică... Unde e interviu pe HLTV? Nico there just in time. If he was a second later, I think Electronic is out of there, but that's a long range battle. Nico comes out on top. Hobbit once again. Vreți că să funcționeze asta cu DV GL? Sunt foarte curios. Să vedem. Ar trebui să joace mai bine Yabi și Staven, sincer. Plus că n-ar mai fi nimeni acea baiter, adică BMF-ul era foarte pasiv și cumva, na, o să fie mai echilibrată echipa. Vom vedea, o să fie bro la dog, ar trebui să fie Șter jucătorul, că eu cred că low-key Șter ăla o să fie surpriza din echipă. Se pare foarte bun așa și dacă a început să se acomodeze un pic la tier 1, dacă funcționează un pic echipa, eu cred că Șter o să fie pariu și surpriza la Navi. Da, am văzut și video cu Ime, am reacționat ieri la interviu cu Ime. Spunea povestea de perioada de la Nexus, când se juca fără salarii, explica că a ajuns la Nexus deși avea 100 de FPS-uri. Bă, realizați că omul se juca la Nexus cu 100 de FPS-uri, astăzi s-a jucat ranchet, s-a câștigat 1200 de euro și a luat calculator de banii aia. Gândiți-vă că Ime acasă și acum se joacă pe calculatorul de la câștigat la Kaufland, ești nebun. Când încă era la Gamer Legion. Mamă, ce informații ai dat, ai dat leak, mâncați. La Navi, la Astral, scuze. Ce să mai, gata, gata, e gata, s-a oprea toată lumea și asta, fanatic. GSP-ul. De găsesc giveaway zilnic pe story, am pus giveaway zilnic pe story. Puteți să intrați de pe calculator, dacă se logați pe Instagram pe calculator. Adică, bravo. Aveți acolo giveaway zilnic. Puteți să vă înscrieți de pe el. Uite, s-au înscris 7 persoane la giveaway zilnic. He can't even swing to challenge the defuse there. So nice shot on the first player towards Fountain, but ultimately never really had a chance of winning the round. Perfectly played by G2. And Hobbit gets the plant down, but now starting to lose their grip. 11-9.
unable to post that elusive map points here. Gotta be going in for another fast play, but looks things here. We've got 4 in towards middle. The Mac 10s are out, and it's Perfecto to lead the charge. Can he open things up once again? It's gonna be the incendiary down. Nico's expecting this. He's anticipating a fast play. Does chip damage with the grenade? Should get the first kill, no problem, but it's traded out by Boomich. Nexa flashed off. Hooksy taken down. They're gonna try and find Nexa here. Could this be the knockout punch they've been looking for to alleviate a ton of pressure? Să joace runda asta aici. Nu e bine dacă salvez. It all starts with a 3 versus 2 in their favor. Hobbit is low, and Hunter, he's towards A main. This grenade, he's going to throw it short just to look. If he'd thrown it a little bit deeper, could have done some real damage to Electronic. Grenade on top, but Electronic finds the headshot. Hunter out of the round, and Monacy knows he's already walking away. Fuera, băi! They don't have the cash. That AWP is so valuable. Când o să înceapă face pe terenul fair, o să mă pun un pic cum o să dau un telefon. Listen, here's something else. Îl șterg la straj, mă refeream. He saw what was coming. Yep. Ce bătrân e Hobbit ăsta. Hobbit ăsta major winner. Să nu uităm. Ai multe kill-uri cu AWP-ul, hai. Ia-le runda, mă. Pam un easy. Mai un easy. And it's costing them quite a bit right now. G2-1-2. GG Virtus Pro. Bine rău, ce ai? Bine rău la Virtus Pro acolo. Foarte important meciul ăla. Foarte important că au bătut Virtus Pro aia. Dacă băteau Heroic era groasă, ești nebun. Așa, Virtus Pro la 2-1. Ori prinde un meci să se califice. Heroic aia la 1-2. Poate pică la 1-2 cu G2 Heroic. Îi bat G2, elimină pe Heroic și măcar... Dar e bine să iasă Heroic, că stic pe păcat n-am pus să trec mai departe. Oricum, stați să vedeți ce emoții să fie acolo la Mongols, la alea, că dacă nu ne ies alea la 0-3 e gros. G1-2? Dacă, oricum, eu cred că asta, și VP și una care... Deci și VP și una ce în Cloud9, eu zic că o să treacă mai departe, deja ar fi 2 picuri. Dacă ies Mongols și Ecstatic, deja avem 4 picuri, să zicem. Și mai păcălim noi una după, adică cumva e bine. Ar fi bine să iasă și Navi, ar fi senzațional să iasă Navi, ar fi... Băuleu, tank. Eu i-am pe Spirit aia că trec mai departe la 3-1. Dacă bat Navi, mi este și picul lui Navi 3-0 și Spirit și deja sunt pe spate. Deci astăzi dacă ies 3 vs 3 full pe spate, ești nebun. Full pe spate. Dă de Imperial G2 sau Heroic, e bine, mă, pentru G2, eu zic că n-au cum să... O să se bată la 2-2 G2 din punctul meu de vedere. La 1-2, eu zic că bat. Navi 30, băi, și eu zic că ar putea să-i bată pe Spirit. Și data trecută, băi, citeau, bă, frate, băi, citeau. L-a și tras copilul ăla pe ultima hartă, dar pe Ancient, îi citeau, ești nebun, știau ce să le facă, să mor. Navi nu se bazează foarte mult pe individual, se bazează pe teamplay cumva, adică, nu știu, o să vedem, eu am încredere mare în meciul ăsta, adică mi se pare că presiunea e pe Spirit în meciul ăsta, nu pe Navi, to be honest. Chiar... With 30 points of health, 3 versus 1. It's not going to happen as the bomb's planted. He's got some unbelievable clutches on this map before. This one would be a career best. They smoked him off. I mean, they already know that he's not going to be coming from that direction. Now they just have to wait. It's on him to move forward. No, o să facă toți pic la contactul lui Boomich. Pic la contactul lui Boomich. Mamă, zice că e, zici că e un om de știință nebun Boomich ăsta când bate echipa lui. El îngași cazurile, zice. Cred că ar putea juca în gași cazurile cu o pălărie de aia să fie bucătar. Da. Hai să băgăm boosterele. Hai să băgăm boosterele, băi, bușterele. Că n-am pus boostele, sunt prost rău. Ia să vedem ce mai avem aici. Punem la IME cu Spirit. Ce de ăsta are procente mare? Deci și tu te uiți la procentele alea. Nu mai da, logic, ce ai? Că eu sunt prost și mă uit doar la asta. 35% e ok? Canon Fodder, da, asta e Canon Fodder e bun, că Mihai o dă cu ei acolo. Moare des Mihai, o dă cu ei. Lui ăsta i-aș pune clutch. Bă, top of the scoreboard, Sara, Saver. Nu prea mai am ce să-i pun lui Văru. Clutch, îl pun să ia un clutch, poate ia Wonderful ăsta un clutch. Ce înseamnă cast, Costine? Kill, assist, survived or traded.
Adică că a făcut frag, că a făcut... Bă, trebuie să fie meci de la scurt. Cumva. Hai, percentage. Hai mă, Rain, să zicem că le tragi, dar cred că n-are, mă, ce ai? E greu ăsta, mai bine nu știu ce să zic. Am încredere eu în IME cu Best Pistol Round. Și la liga mea, aici lui mei dau, ce mai am? Îi dau Top of the Scoreboard, l-am luat, l-am folosit deja. Mr. Consistent, Scabi. Quad kill. Carry. On a map. Deci 20 sau mai mult pe o hartă. Regele. I-am dat și eu carry, băi, ca să știi în același moment. Cannon Fodder. Moare și Carrigan în toate rundele, ești nebun. Farmer. Am dat cu Cabi, că Sertion ăsta e rege. Lai, faci tu un quad kill? Uite la James, 65 de puncte, mai suferiți voi, sunt pe loc 85 la mine în ligă și nici nu i-am pus lui... Asta e că aici n-am avut decât pe James. Dacă îi puneam booster lui James și nimeream, bine rău de tot ce ai. Eu sunt pe 983. Da, aici Uxi has an 8 de minus 0 puncte, Hunter mi-a dat 0 puncte. Da, aici e nasol, da, aici la liga mea, loc 85, regele. Dacă bate Tenor Fire pe Phase, G2 joacă cu Phase la 1-2, wow! Ce ai, mă, show, ești nebun aici, show. Show, ne uităm la Eternal Fire cu Phase, dar mai dăm un ochi și la Imperial cu Vitality. Cred că Imperial cu Vitality începe un pic mai repede, că Virtus Pro se trage mai repede. Dar cine a spart aici aia? Jay, mă, regele, cei 17 cu 8 geame. Jay, se pare un sniper bun. Jay Wonderful mi se pare underrated așa ca și jucător de fantasy, pentru că Wonderful ăsta n-are multă experiență și într-adevăr are probleme de comunicare și are probleme de comunicare. Nu vorbește așa de mult și așa, dar bă, mă pune stațuri, are care stațuri. Și de aia zic că pentru fantasy e exact ce trebuie. Uite ce vă arătam de Alexei, bă, uite că zicea aici de... Ia stai. Uite, today you had many moments when an individual was shining, like calls or etc. Ime on City Nuke called this anti-rush on inner when we had this eco and when we managed to get back into the game because of winning this eco. All of these smaller things are keeping us today. That's why I won those best of ones. Adică runda aia la 3-0 atunci când părea că cocușează G2 de-au bătut la eco. El a anunțat rush-ul, a și omorât 2 oameni și au luat runda după atunci că a avut el 2 fraguri, unul cu pușca, unul cu așa, adică bun cumva. Bă, am scos liga de pe fantasy pentru că voi nu vă mai puteți înscrie acum. Voi nu vă puteți înscrie decât înainte să înceapă meciurile. Dacă Elimination Stage-ul ăsta acum a început, deci voi o să mai puteți înscrie de luni până joi când încep meciurile, atât. În rest nu vă mai puteți înscrie și de-aia am scos-o, că n-avea sens să mai ținem acolo. Adică de-aia n-avea sens efectiv să mai ținem. Ia să vedem ce s-a mai întâmplat aici pe React. Ioane e pe lung în groapă, omoară-l, pe lung, Băi, lung ăsta, mă, trebuie ceva scurt, mă. Bă, mai dați sunete astea, trebuie ceva scurt și nu puteți să punem un sunet de 15 secunde, că trebuie să... Cum e ăsta, uite? Scurte! Ce TikTok frumos. Cred că l-am văzut pe ăsta. Și Caterin că spin-urile astea ești nebun. Păcat, bă, că nu se mai fac pin-uri fizice. Am văzut TikTok ăsta, am uitat dimineața la el. E doar muzică acum, nu se întâmplă, nu mai vorbesc băieții. Deci de ce le pun să facă poze hârtiile astea în mână? Pana, niște media day, niște alea, dar vrem să vedem vlogurile. Mamă, ce Caterin că mi s-a părut ăsta, tare rău, l-am văzut și ieri. This guy Eligi, fac asta, ești nebun, direct. Eligiu, ia vezi Eligiu, chat. Ia vedeți Eligiu, mâncați. Am primit premiile de la Jax Legion? Mă bucur. La orice cocioabă dați smash, n-am văzut așa ceva, Alex M27. The best Romanian I've ever fucking played. Am văzut și pe vorul ăsta, ești nebun. Pe spate gaming, vezi că nu e rău, ești nebun stilul ăsta de joacă.
Bine, și ăsta e foarte special, ești nebun. Și ăsta, adică sunt două specii diferite de oameni. Dar la sală de net, uite, adică oricum, sala de net cu monitoare curbate, te joci și cantări cu monitoare curbate. Andrei YouTube, ai mai mulți omanei ca Ohnei Pixel pe live. Câte runde a dat Troe, îl urăsc. Ok. Bă, n-am gustat niciodată mai mulți oameni ca One. În primul rând, One are și acum, cred că 20.000 lejer. Poate 34.000. Asta odată. Suntem și bine și noi aici cu 3500. Nu vă gândiți că suntem bine, ești nebun. Dar nu ai cum să dai cu One, că e internațional. Deci nu se pot uita mult mai mulți oameni la el. Da, asta tare rău, în cazul care n-ați văzut ieri. Insane, ești nebun în Turcia. Se face pe el Alcantara, ești nebun ce ai. Aici când i-au bătut Eternal Fire pe G2 context. Ia vedeți și aici. Vitality, pardon, pe G2. Eternal Fire pe Vitality. Ia vedeți aici. Turci. Și după au ieșit afară direct, au băgat mare Adana Kebab și viața e frumoasă. După aia au dat din buci, ca la turci. Era tati, e Fire ăsta, Ovidiu Fire. A pus poza asta, ești nebun. Mamă, cât de... Bă, deci trebuie să recunoașteți că e tare rău poza asta. Bravo, regi. Bravo, fire. Bravo, ești bun. Bună, rău de tot. Salut, regele la fotbal. Ok. Eu nu sunt regele la cantar, dar Andu e. Bun. Memeurile alea vechi, dar bune. Are inventarul mare. Ohrne, da mă, ce vrei, ești nebun, are. Păi el e cofondator la ce site de ăsta, la ceva market, ești nebun, el e cofondator. Normal că are inventarul, îți dai seama. Ia shilling. Mamă, adevărat, i-au cocoșea, bă, Navi, bă, în continuu, ești nebun, în continuu. Uite și tu 2-0, 2-1, 2-1, 2-0, 1-0 acum. Bun. Și mereu, gen, ce crezi, mereu favoriți G2, mâncați și la... Asta și cote, cred, 1-7-36, gen, mereu favoriți G2. Niciodată nu au fost favoriți Navi și mereu a bătut Navi, dacă vă vine să credeți. Deci nu există, îi bat Navi în continuu, de fiecare dată favoriți G2. Poza asta, știți că l-a înjurat Hunter pe fotograf, mă rog, l-a înjurat în glumă pe fotograf. Ia vedeți nerf pe Hunter, ia zi Andule, avea nerf Hunter aici în poza asta? Mici, scurți. Au vedeți cum se uită aici, cred că i-ar fi tras un capac. Da, asta uite, exact ce ai zis, dar am ascultat și interviul cu Alexi. Stai, cred că începe aici în partea asta, a? Nu mă, nu, ce începe în 8 minute asta. Începe în 8 minute, ce ai? Am văzut, dacă vreți să uitați la interviul cu Alexi, tare, chiar tare. Bă, da, Alexusule, nu vezi că fix mai sus au postat astea, măcații și vrata. Hai, dă-i skip. Dă-i skip și de asta, dă-i. Nu, dă-i skip. Dă-i că nu vreau să-i văd pe ăștia. Ce? Donde sta Vini? Ce le faci, Militao? Ce le faci, Vini? Cine este altul de acum urmă? Nu știu cine spatele. Chiar nu știu. Și ăla altul vopsit? Ăsta nu-i pacheta, mă? Așa. Da. E, mă, bol knowledge. Bă. Ăsta cu spatele e pacheta, dar ăla din față? Ăla blond, chiar nu știu cine. Chiar nu știu cine. Bă, dar sincer nu mi se pare impresionant. Mi se pare mai marfa alea de pe plajă când se joacă aia cu mingea, sincer, decât astea. Nu e Bruno Guimaraes. Dacă funcționează un pic echipa aia, cred că Ștero să fie pariu și surpriza la Navi. Am vrut să zic Astralis, chat. Chill. Bruno Guimaraes? Nu cred, mă, că e. Nu se pare că seamănă. El e, mă. A? Bă, nu știu, mi se părea. Vopsit? Nu e el? Dacă când e vopsit, uite-l. Ia mai dată, Mai jos. Bă, nu e el, mă, ce Da, ai? are gura mai așa, mă, parcă nu e el. Pedro de la Flamengo, ia caută, Pedro Flamengo. El e, mă, frate, au-te gură aici. Respect, băi, ball knowledge, frumos. Băi, Dan Grigore. Așa da gură, ești nebun, așa da gură. Gură stil sertar. Ce nu? Mamă, Team Spirit, ești nebun, au trolat așa rău. Wow, bună și asta cu Team Spirit, ești nebun, bună. Ce face? Unde e, mă, papito, mă, chatia? Unde e Pașa? Că sigur a făcut Stai că e Pașa ceva, pasă.
N-a plecat încă, mă? It's tomorrow. We'll see you așa and sieges un column. We'll break the bank. We'll break the bank and I'll set off on a trip. Mâine începe? Mâine pleacă, ok. E crazy, mă, ăsta pleacă iar din nu știu dacă din Katowice, din Varșovia, parcă nu știu unde pleacă, până în Copenhaga. Și zicea că nu ia nici feribotul, chat. Are cum să ajungă undeva, adică există drum să nu ia feribotul? Că știu că ne uitasem noi Varșov, Copenhaga. Distance. Există? Da, uite. Dar cum, mă, pe aici, mă? Uite, aici văd că e pod, uite, aici e pod, dar aici ce e? Aici e ferry dacă o ia. Prin stânga pe aici, ziceți, a? Așa, a? Ceva de genul, mă rog, morolesc. Așa, a? Cum ar veni aici, gen că e pod aici și pod aici, a? Merge roată prin Rusia? Care, mă, ca să meargă pe aici, ce e, uite. 3 zile, a? Ia de pe bicicletă. 3 zile cu bicicleta, da, dar bine. 3 zile cu bicicleta, când mergi non-stop. Gândește că... Cât a făcut alt traseu? Da, fără feribot, e cu feribot asta. Nu cred, mă, că ai cum să o iei fără feribot. Nu mai zis că nu ia... Da, mă, e pe sus pe aici. O iei pe drumul ăla, pe la Nikiberg. Pe la Nicki Minaj. O iei pe aici pe sus. Uite așa. Cumva, și mă rog, pe aici o iei pe sus pe aici. Mă, dă-mă pe sus pe aici. Nu merge? Nu te lasă pe pot cu bicicleta? Nu te lasă pe pot cu bicicleta. Sau nu-i lasă pe aici, uite, vezi că aici e scurtătură mare și uite, îl pune să ocolească mult rău de tot. Eu cred că știe el un băiat, mă, că poate să lasă. Poate își pune parola, mă. Sau uite, mă, e aici ceva pod. Dar asta cred că e tunel pe sub apă, aici la Put Garden. Își pune Hesoiam. Îi pune 50 de euro în talon? Da, uite, dacă îl luau pe aici, scurta mult rău de tot. Dar nu știu dacă îl lasă pe aici. Deci cum și în Brazilia a venit tot cu bicicleta când a fost la Rio? Nu, a venit doar la Paris. A venit la Paris atât. În Shanghai am făcut un calcul, merge 3 săptămâni niște bun. I'm in the process of polishing up the train right now. When I see props sticking out like this, I have the urge to just push them slightly more into the wall and disable collision. Makes sense from a gameplay perspective. Ce, mă, ăsta lucrează la train acum? Ai train-ul. Mamă, ce înghesuială, asta e la... Cum se numește aici? Ivy. Nu? Cum se numește? Da, cam așa Ivy ar fi, da. Aici tu ești din Cetești și te uiți înspre... Așa pare, da. Stânga e trenul, ar trebui, da, logic. Da, nu prea pare CS2 mapa, adică, mă rog, poate n-am pus încă lumini și de-astea. Da, la verde, da, cum ziceam noi Phone 6, da. Ce poziții generale aveam. Bă, da, uite, dacă vreți să vă uitați, ne-am uitat ieri la tot ăsta. Nu mai știam să aibă chiar 11 minute, ne-am uitat, părea că a fost mai scurt, dar e interesant aici, povestește tot traseul, gen cum a luat-o de la început, cum s-a jucat cu primele echipe la calificări și la bătaie. După îi băteau la calificări 16-1, 16-2, dar a început să joace în continuare Facey, după a găsit hub-ul la Poropâlă, s-a jucat Poropâlă, l-au găsit băieții, după care a vorbit BTN cu cineva la ăștia la Sinner să-l ia în echipă acolo, după care l-am luat noi la Nexus, după care am dat kick de la Nexus, sau cât a fost la noi la Nexus, a câștigat rank S-ul și la calculator și tot așa explică tot traseul ăsta, cum, care a refuzat prima dată Gamer Legion, că, na, chiar interesant interviul de urmărit. Când te întreabă cum ai reușit să faci un singur punct din 10 la pick. Gata, băi, s-a găsit câinele, băi. Era în curte. Da? Da. Fără mișto. Era, nu știu, prin niște... Nu știu cum era Liviu acolo. S-a băgat pe acolo. Da, ce prost e Liviu, ce a găsit altul, ce facă le-au pe ăsta.
Prost rău de tot. Ăla era câine la pensie din armată. Câine militar era. Nu pot să cred că l-a găsit. Dar nu, asta e la el în curte, mă? Da, dar e în spate acolo de tot. Da, mă, acolo e, acolo e, acolo e, acolo e. Ok, hai să șterg story-ul, că poate nu are sens. Bine că s-a găsit. Doamne, ferească Dumnezeu, ești nebun. Bă, am văzut ăsta, doar că scrie clar aici în comentarii că the translation is all wrong și spuneau băieții aici că as a Brazilian the translation is dog shit and only half of the words are correct. Ce a zis Henny acolo, deci traducerea la asta e cumva greșită, nu știu. Ca idee. Ok, același lucru de 70 de ori. Shelf, stand next to this wall, but then take one step over to the right, aim at this part of the shadow, then jump throw. You're going to see that cover. Wow! One Molotov from shelf, stand next to this wall, but then take one step over to the right. Wow! Hai să uităm la pistoale aici un pic, la Vitality. Băi, important pentru mine, nu mai e important să bată Vitality de fapt. Vitality să piardă, to be honest. Că i-am pus la 3-0. Hai să uităm la pistoale aici dacă e și după începe face. Ne uităm la runda de pistoale și după începe face. Repede, Cosmin, cine câștigă runda de pistoale? Trebuie să arănci un pronostic. Imperial. Imperial le trage... Ok. Le trage decent el la rău. Ok, eu o să spun că va câștiga Vitality cu bomba plantată în... Întâmplat ceva. Ce? Decent. Ah, trage și lui ăsta să-mi iasă pronosticul. Trage și lui ăsta Decent, și lui ăsta Decent. Ce le faci, Decent? Hai. Jaxy Tips and Tricks. Am făcut grup pe Instagram. Ce, că mai să facem pare pe un membru, dar m-am gândit mai bine și a zis că nu. Că asta mai zic și eu oricum. Hai, ne auzim chat, ne auzim, hai. Să pleci. Să pleci. Vă pup. Vă pup, hai. Ne auzim. Când vreodată, băi. Să discutăm noi de TikTok. Ne-am făcut și material de TikTok, Costine. Să faceți TikTok cu asta, oricum, că, na. Cu scurte. Bă, nu uitați. Am concurs fără mișto, am concurs de TikTok-uri pe Discord. Cel mai vizionat TikTok. O să câștigi 100 de euro de pe perioada majorului. Și mă rog, și o zi, două după, ca să na, poate pune cineva la finală și cineva să fie timp să ajungă TikTok-ul la pe acolo, să le ia algoritmul în primire. Și cele mai bune TikTok-uri care mi se par mie, o să contactez persoanele și să le propun niște chestii. Să facă niște TikTok-uri. Contra cost, bineînțeles, nu pro bono. Cum am greșit meciul, mă, ce ai? Uităm aici că e important, la Bio Vitality am la 3-0. Scorul sus, băi. Dar de ce? Am dat refresh și de ce n-apare? E bag pe HLTV, ești nebun. Gen meciul e început pe HLTV, e 2-0 și n-apare, e bag pe HLTV. Eu vă las acolo, dar... Uite, e bug pe HLTV. I'm just happy on behalf of FaZe that didn't allow Anubis going into this best of one. That would have been a disaster. It's the one map EF have taken down FaZe on in history. Overpass I see as a great map for FaZe Clan, especially when it comes to Brokey as well. Bă, dar ce e mod asta în zona asta de Counter-Strike? Toți bicicliști. Timpul ăsta la fel se joacă un joc, că mai aproape pe Twitter, că dădea la pedale ăla. În zona asta, în comentarii de Counter-Strike, toți cu bicicletele. Bă, nu, sunt doar 2, da, doar 2. Hai că e timpul ăsta care a fost gras ăsta din dreapta, care a fost foarte gras și a slăbit foarte mult și acum cea la bicicletă de aia se conectează cum ar veni, face un fel de turul Franței virtual, știi, ceva de genul, dau un exemplu. E marfă jocul, e un joc, da. Da, Caterinca, că na, faci sport și e important, îți dai seama, adică mi se pare tare.
Și mai e pe așa care face, adică a făcut doar 2 challenge-uri ăla la Paris și acum a văzut că a prins spate și mai face acum, dar cam atât, adică... Hai, pronostic. N-are mă cum să fie bug-ul, mă, ce ai, ești nebun. Cine câștigă runda? E bug, ce ai, că e deja 2-0 acolo la meci. Pronostic aici? Dar trecem amândoi în același timp, că așa pot să mă influențez. Zi tu primul, că eu oricum știu ce vreau să zic. Zi tu primul. Câștigă Phase. Și eu tot Phase vreau să zic și omoară Frozen. Hai, trebuie să zic și eu unul, nu? Dacă vrei. Le trage ploaia. Ce au pus la albumul ăla? Da, mai e pe stoc, mă? Că dacă e pe stoc, a plecat comanda direct, ești nebun. Ploaia? Ah, l-a prins pe Frozen de la spatele acesta. A murit ploaia. Frozen, nu, regele. Frozen n-are niciun kill, al meu are, momentan. Cred că câștigă runda, oricum. Bine, n-au de... Frozen, mă, ascultă-mă. Deja ai să luat pe aia, zic, ești nebun că... Na. Aha, stai că trăgealul ăsta la runda. NTI a fost o rundă, na, să fie, Da, mă, nu mă așteptam oricum să nu fie pe stoc, ce ai, că erau doar la pre-sale erau câteva mii și auzi că au fost 800 de copii. Mi se pare Caterinca, ce ai. Se mai fac 100, se mai fac copii 100, lasă mă, când o să fie pe stoc mai mult dau comandă, nu mai stau așa la pre-sale, că degeaba se pune la pre-sale, că dacă-s live ce fac, închid repede live-ul și dau comandă, nu o să apuc niciodată, ce ai. De ce este asta? Bă, e un album cu cele mai tare momente din istoria Counter-ului, pentru că HLTV ăștia acoperă evenimente de până 2006-2007, știi? Au fost pe la toate evenimentele. Ei n-au fost neapărat oficial la început, să zic așa, știi? Adică făceau ei ca, na, independent fiind. Și au făcut poze la toate evenimentele și au făcut un album de ăsta fizic, cu poze de la, na, memorii de toate cele mai frumoase poze, cele mai emoționante. Da, marfă, adică, na. Gândește să ai un album la fotbal cu cele mai frumoase poze de la campionatele mondiale. Cu amintiri pe asta. Da, adică... Și cât e? Nu știu cât, nu mai știu cât era. 50 de euro, chat, cât era? Foarte scump. Nu mai știu cât era. Da, nu, 50 de euro era harta aia 3D. Nu știu cât era albumul. 229 de lei, mai puțin de 50 de euro. 229 de lei, da, da. Șmecher pentru pasionați, așa chiar... Da, mă, ce amintire frumoasă, adică, dai seama, te uiți la astea peste 20-30 de ani, îți aminte, zici, mamă, ia vezi, mă, ce tare. Uite, că mi-am să aminte, chiar la asta Cupa Mondială, chiar aș da bani. Și, nu știu, chiar marfă, să prinzi poze, mă rog, un pic, n-a făcute, din 45, sau când a fost, sau din 30, din Uruguay. Caterinca. Da. Bine, acolo e mai greu un pic, că nu cred că sunt aceiași oameni care, adică nu cred că e vreo, nu știu dacă e, trebuie să fie niște de ăștia, de san de ăștia, să fi fost la toate, știi? Sau să ai drepturi pe materialele lor. FIFA. Sau FIFA, da, știi, că, na. Așa, de exemplu, aici, HLTV, na, au fost la evenimente, îi fac cover, na. Ei au, te pup, Victor, voi comerți de membru. Dar care e tragerea la HLTV? Half-Life TV. Counter-ul a pornit ca și Dota-ul ca un mod în Half-Life, știi? Și după a devenit joc de sens stătător. Și Dota la fel, Dota a pornit, a fost un mod din WoW, nu? Parcă Dota, și pe care a devenit joc de sens stătător. Nu? Nu așa a fost? Parcă așa. Eu nu știu, nu mă pricep. Da, parcă așa. La Counter era extra Half-Life-ul cu și a apărut mod Counter-Strike și după care, na, Counter-Strike ca din Warcraft, nu? Warcraft 3, uite. Gata, așa s-a revenit. Caterinca, dar și cultură, băi. Da, deci asta... Ați mai multe jocuri de astea, adică astea două și pare că au mai fost jocuri care au provenit așa dintr-un joc de bază, au fost un mod separat și au devenit jocuri. Uite cum e ăsta, zi, 5M-ul, de exemplu. Știi, care, na... 5M-ul cred că e mai jucat, mult mai jucat decât San Andreas-ul ăla, storyline-ul. Adică faci storyline-ul, dar după nu mai se joacă 5M sau alte chestii. Deci este sticker-ul Don't Pass the Rock, că abia a apărut ieri și sunt puține, probabil. Facem și noi 2000 de like-uri, bă, chat. Suntem 3000 de oameni de 73 de minute aici. Hai, faceți 2000 de like-uri. Și PUBG a fost mod în DayZ. PUBG un mod de la arma? Ok. Sam, nu 5M, ok, Sam atunci. Sam, probabil.
Ce ironie, un mod la un joc să ajungă atât de popular în mini-game să fie mort. Da. Și că apare Half-Life nou acum. Da, se vorbește că să apară de mult timp, nu știu. Dar da. Gândiți-vă că CS-ul la început, o să fac oricum un clip despre istoria jocului, mă tot documentez despre el. Gândiți-vă că înainte CS-ul era 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, dar gen update-urile, se făcea un update la 6 luni și se schimba cum ar veni numele la joc, știi? Așa era pe vremea aia. După care au zis, bă, nu mai facem așa că nebunește lumea și au păstrat la FIFA la 1.6 și na, făceau update-uri, dar rămânea tot 1.6. Cum e la FIFA de-l fac mereu. Nu, acolo, ce mă, nu stătea un an și se schimba jocul cum ar veni, adică numele la joc. Și gândește că update-ul însemna practic un joc nou, n-aveai Steam-ul și se făcea update și update-ul însemna să instalezi un joc nou, practic. Bine, dar plăteai, fapt stai că mereu a fost gratis Counter-ul, nu? Nu, chiar, nu e gratis, adică e gratis fără Prime. Counter-ul n-a fost gratis, adică de când a apărut Steam a fost pe bani, la început că cine știe de unde le luam noi de pe... Nu știu, cred că teoretic dacă îl cumpărai de la magazin, dădeai bani, nu era gratis. Știi, adică, na. Noi n-am jucat antic cu Steam cu de-astea de la început. După resurse, ce să un 6 lante, adevărat. Ai prins un 5, da, la sală, ce ai? Bă, nu dau la Vitality, că eu la Vitality am 3-0, pe mine m-am scos deja la Pickem. Acolo sper să piardă Vitality din punctul meu de vedere. Eu aici am Phase. Phase e super important pentru mine, dacă nu bat Phase e groasă, ești nebun. Că pică la 1-2 și poate pică la 1-2 cu G2 și cine știe, ești bun. De fapt, ba da, au să pice G2, cred. Da, CS1.6 e practic 1.6, Condition 0 practic e 1.7, Source e 1.8, CSGO a fost 1.9 și acum e CS2 practic, CS2 care e CS2.0. Da. Da, era... Ce mai am prins și 5.000 ora, adică 5.000 înseamnă 50 de bani. Eu am prins 50 de bani ora. Nu mai are, dar nu să vă zic în prețul vechi, că poate nu înțeleg persoanele care sunt după 2000. Mamă, sunt curios cât era un suc. Bă, gândește că mă duceam la full și dădeam 50.000 full, adică 5 lei, mă jucam 8 ore și cu 100.000 îmi luam și un Sprite la jumate și un pachet de semințe și mai rămânea 1,50 lei. Deci practic un pachet de semințe de la mare de Nutline și un Sprite la 1 litru, nu la jumate, pardon. Cam, și cu pachetul ăla de 3,50 lei costau semințele și sucul. Păi acum 3,50 lei, nici doza nu cred că e. Atâta costă, un Sprite la 1 litru și un pachet mare de Nutline. Cred că erau 2 lei cu... Păi atunci perioada era promoție la cola, la sucuri, la cola, Spalta, Sprite și toate astea. Era promoție la Belforno, la astea la brutările astea din Titan. Belforno parcă se numeau. Și era promoție și mă certam cu alea, că scria pe doză că e 1 leu, cum ar veni. Și gen le vindeau alea mai scump, dacă e posibil așa ceva. Și te certai cu ele că le dădeau la, în loc de să le dea la 10.000, le dădeau la 12.000 și le scria, doamna, dar scrie pe doză, preț recomandat de vânzare și alea cum ar veni făceau fraudă, să zic. Ca să înțelegeți cum stă treaba. Era 45.000 kebabul, 4,5 lei kebabul, practic. Adică câte o porție de... Ce ai mai poziție? Nici cartofii la 300 nu sunt 40. Da. Perioada aia era shawarma la Golniceanu, pornise cu 1 leu, după a fost 2 lei shawarma aia mică la Golniceanu. Acum nu știu cât e aia mică, parcă ziceați că e 6 lei sau 8 lei. Nu că e cea mai mică, oricum cred că a preț din București. Ne uităm la PayNext să vedem cum ne strică Mongol Speak-ul la ultimul meci. Bă, eu nu, eu zic să ne uităm la Complexity cu Mongol și ne uităm în paralel și la aia, că s-a decalat un pic meciurile. Sau să se decaleze un pic, da? Da, nu știu. Bă, crezi că era fraudă, mă? Cu aia cu prețul? Aia nu e fraudă. Păi nu, era preț recomandat de vânzare și după s-a dat... Adică era lege că n-aveai voie să vinzi mai scump decât prețul ăla. După a fost mare scandal și s-a reglementat la început când au dat și cu preț recomandat de vânzare. Practic ăla era prețul, știi? N-aveai preț, vinzi mai ieftin dacă vrei, dar ăla era prețul maxim cum ar veni. Și a fost scandal după, adică la modul a fost pe la TV pe ăla și i-au obligat și au dat, după vindeau la prețul ăla, după care au scumpit aia prețul. Au băgat de 1,20 lei. Au căzut rău. Nu știu dacă, nu știu, n-am ce idee, n-am mai mâncat la Golniceanu de mult, dar bă, nu era prea curat nici când eram mici, dar n-aveam noi standarde de curățenie, adică la 2 lei ce puteai să ceri, dacă nu făceai toxinfecție, era bine. Băgai 2 shawarme mici la 2 lei, erai rege.
Ce le faci Santares? Eu mor pe phase. Ouleu, ce flashbun de la Calis aici, bă. Ce faci, mă? Băi, focul Ether, faceți 5-0, mă? Ce schimbă serviciu, servește phase. Bă, era bună când eram noi mici, dar n-aveai nici grad de comparație. Mai bună ca Dristor n-am fost niciodată. Era decentă la banii, adică nu prea aveai ce pretenții să ai la cea mai ieftină shawarma. Nu era cea mai nașpa, să zici, da? Și la sticăre cu jucători de fotbal talonul era gratis, dar de 50.000 sau 5 lei pe ele. Da, mă, da, ce ai, se făceau o grămadă de manevre pe vremea aia. Mi-am aminte că 7 lei era catalogul cu 2 plicuri. Și după aceea că voiai să iei plic, era 3 lei plicul. Da, mă, nu, ce ai, bă, pe vremea aia nu știa lumea cum funcționează lucrurile și fiecare de ăsta care avea business sau ceva, dă seama, trăgea tot ce se putea, adică toată lumea încerca să facă cât mai multe. Să nu mai zic de bere, ce bere 3 lei era mai mult. 30 mec puișor, șeful meu, ce ai uitat când era promoție cu 50 de bani. Era promoție, era reclama aia celebră la mec că îți găsești cum ar veni 55 de alea de 50 de bani. Le găsești în... Era o reclamă celebră că le găsești în buzunare când îți bagi hainele la spălat, ca și cum gen mărunt. Și aveai, era reclamă cu 5 monede de alea de 50 de bani și îți luai un hamburger pe ele. Și cred că și puișorul era pe acolo, ești de bun. Practic era 2,50 lei. Înghețata la McDonald's aia la 10.000, adică 1 leu, da, aia a fost și la 1 leu și când s-au schimbat banii a fost, da. Cu 10 lei eram 2 zile boier, logic, da, cu 10 lei puteam să ies. Cu 10 lei ieșeam în oraș și ieșeam în oraș cu 10 lei, mânceam pe Valea Regilor, puneam 2-3 lei la narghilea, că făceam chetă cu la un narghilea, dacă așa, dacă nu, cu 10 lei îmi luam o bere, mă luam amețeala și de restul de 5 lei mâncam, ori 2 șaorme de la Cugălnicianu și un covrig, ori o merdenea și 2 șaorme de la Cugălnicianu, ori o șaormă de la Cugălnicianu, o merdenea și mai luam ceva dulce. Depinde cum gestionam. Făceai un combo, Deci eu până n-a intrat asta cu cash-ul, cu cardul, să fie bani pe card și să mai și fac mai mulți bani așa. Eu știam, eu am știut tot timpul orice le am în portofel până la ultimul, până la câte monede de 10 bani, n-a existat. N-a existat. N-a existat să nu știu vreodată că și acum știu câți bani cash am, că nu țin foarte mulți cash, adică da, mereu știam câți bani am, știam mereu când plec de acasă, bă, am banii ăștia cash, ăștia mă bazez. Am 18 lei, am Bă, 18 lei, trebuie să... erau calculați înainte să ies pe ușă, știam deja pe ce cheltui banii. Bine, eu dacă ieșeam la fotbal între blocuri cu mai mult de 10 lei, eram jmecher. No, da, nu aveai ce să faci acolo cu mai mult de 10 lei, era 5 lei, era media așa. 5 lei ca să închizi mereu. Da. Sau ce se băga la voi? Eu făceam un combo cu toți băieții, mergeam la Penny și luam, sau la supermarket și luam salam, pâine. Astea erau după fotbalul pe sintetic, astea cum ar veni, da. Repriza 3 cum ar veni. Da, repriza 3, da, mâncat pe parcare, pe beton, pe dalea, da. 2-3 pâini, da, pe lângă o centrală, pentru o parcare, pentru... Uite când mâncam, când mergeam la... Era până în Berceni, la... Cum se numește, mă, complexul la Berceni? Ceva, e un complex ăsta până în Berceni. Și e și sintetic acolo. Cu Carrefour, cu de-astea, nu mai știu cum se numește. E un complex ăsta, dar nu știu cum se numește, nu Grand Arena. Sau Grand Arena era, dar nu era Grand Arena. Nu, e mai departe, mai după Grand Arena. Nu Asmita, Berceni de... Asmita e în Vitani și bun aproape. La Sud Arena, Grand Metalurgie, Grand Arena. Cred că la Grand Arena. Big Berceni. Poate. Nu mai știu unde era. Nu, avea un nume de ăsta, nu mai știu exact, poate. Că acum m-am obișnuit cu numele și nu mi se mai pare. La Vulcan, mă, zic bine? Nu știu dacă e în Berceni Vulcan. Nu mai știu exact undeva. Departe, oricum, deci mi se plăia 102 și mergeai aproape până la capăt și treceai de un complex de ăsta. Erau... Am văzut. Ai văzut unde era, nu? Era cocoțată pe niște de-alea pe spate, la Liviu are niște chestii, un roage de-alea pe acolo. Da, și era cocoțată pe alea acolo. Frozen seems to be somewhat aware. He's got the idea, but is he going to be able to find his first kill? He's got a grenade in hand right now. He might be dead already here. Wakali able to get rid of him. Cred că la... Bă, pe la Grand Arena avem să fie că... La Vulcan la capăt, la mașină acolo și lângă Vulcan... Nu, am greșit înseamnă. Și lângă Vulcan acolo era un complex care nu știu cum se numea complexul ăla gen.
Luai o stație, 2 autobuze și era un complex și mergeam la sintetic acolo, că era cel mai fi sintetic, era la capătul pământului, ești nebun, trebuia să schimb 2 autobuze să mergi până acolo și pe mai rămâneai cu 5 lei, 6 lei, 7 lei. La sintetic? Era, nu știu, dădeai puțin rău oricum, dădeai... Păi nu mai aici, deja eram în liceu aici deja. Păi n-aveam unde să te duci la sintetic fără. Eu mergeam pe acolo pe unde se putea intra prin gard. Ah, ok. Căutam asta, îți dai seama, căutam breșele. Săream gardul, prin gard. Nu știu, era un Carrefour pe acolo, pe lângă Vulcan. Mai rămâneam eu cu 7 lei, unul cu 3 lei, unul cu 2 lei, unul cu așa și... Până și te duceai, luai o pâine, niște salam feliat, niște așa, bam, te în parcare frumos și să ai pompetul în dolac, că au sandwich-urile, ești nebun. Vezi că era premium. Era, mamă, și cum era, era altceva oricum. Era vibe-ul ăla că împarți cu cineva, că mâncai, că de-alea, mecher. Nu știu, chiar nu mai știu ce. Dar pe lângă Vulcan, pe acolo e. Carrefour e la Grand Arena ăla, cred că Carrefour de la Grand Arena, da, cred că ăla e. Dar era, dă seama, nici nu era, acum e mai mult construit pe acolo și mi se pare ciudat. Eu era cam pustiu în zona aia, adică după Carrefour ăla de la Grand Arena nu mai era mai nimic în perioada aia când mă duceam eu, că eram mic. Nu știu că eram la liceu, sincer, sau cred că eram la liceu. Ce ai, criminal? Nu e best of 1, best of 1, ești de bun. Hai, mă, face! Moară frații mei, Frozen Fast 10-0-7 și e star player. Stai că am și eu aici. Bă, frate, bă. Am și eu pe Carigan. Omoare un băiat cu o grenadă. Are rămas prieten cu cereți. Bă, ce acolo ești de pe liceu, mă, acum astăzi? Mă mai știu cu niște băieți, mă mai găsit cu ei, mă mai n-am. Prieten, n-am mai, că am rămas prieten cu... Nu m-am certat cu ei sau așa, dar cum cât crești și cu cât fiecare se duce într-o direcție, e mai greu să mai ții legătura cu toată lumea. Asta înseamnă că i-am uitat sau dacă ne întâlnim e cringe sau așa, știi, dar n-am mai ținut așa legătura constant, dar... Nu, bărcuțe, ce ai mă, submarin, bărcuțe, băgai mare tartine de alea, ești bun. He's got the meeting out of the palm of his hand right now. Oh, here we go. Is he going to get flashed in this time? Ziceți că de ce i-am pus pe CLANUL Fire ăștia la 2-0? Uite ce, că aveau potențial să-i bată și pe heroic, ești nebun, dar cumva... Ce-o fi acum la FaZe? Nu, la Eternal Fire. La teatru, abia aștept că sigur postează ea, ce-ai? Că s-a dat drumul la Fumigene, oricum. Să vă uitați pe Twitter la Eternal Fire, că sigur au aruncat ea niște faze pe acolo. Major în Turcia? N-ar fi exclus la anul. A fost frumos la VCT. Oh, bună. Ce le faci ploaie? Am fost la VCT în Istanbul, a fost lumea, adică a fost full acolo, era haos, adică cred că și la Cantar ar veni lumea, știi? Acum nu știu, e cam slabă economia acolo, gen, ar fi aproape de Rio cumva, știi? Asta e problema la... Bine, ar veni mulți europeni poate și așa, dar e slabă economia momentan din Turcia, nu știu dacă și-a revenit moneda lor. Cred că asta e principala problemă acolo. Că nu poți să pui niște prețuri astea prea așa. Și a zis Gagica cu bărcuțe în 5 o mână sus. Standard. Standard. Da, bine, dacă erai șmecher te duceai în răstrău acolo, că te primai mai multe. 5 era cam... Nu, răstrău era mai intim, să zic așa. Te duceai pe acolo, te pierdeai pe... Pierdeai vâzele, pierdeai, era show de pe lumea. Sau te pierdeai ca să... Ai și tu mai liniștit. Dar chiar nu știu, acolo puteai să te duci după colțuri, după astea? Nu cred că aveai pe unde. Barcan, nu prea. Erau zone de-astea pustii până herăstrău, dar... La un stufăriș, la unde asta. Nu era cel mai recomandat parc acolo, că era na... Bine, deși zona aia era o zonă unde trebuia să te urci pe la linia de tren, pe acolo, era complicat și herăstrăul ăla, ești nebun ce ai. Pe lângă statuie? Au pus de ieri de la meciul cu Mouse și la Eternal Fire? Păi nu, mă refer aici la FaZe, dacă bat, poate sigur aruncă ceva pe Twitter. Ce a făcut Kanye cu barca pe Italia, că n-am văzut? Zivu 2 cu 6. Da, dar i-au întors Vitality pe Tero să-i bată, să știți. Pe Imperial Counter. Dacă nu-i bat pe Counter pe Tero, nu cred că poate să-i bată pe Vitality. E bine, mor, e bine la Vitality. Oricum, dacă nu ies... La 3-0 e clar că o să ocupe un slot, n-am ce să fac. O să pierd, cred că dacă bat Spirit e rău, că pierd 2 sloturi de la Advanced.
Și trebuie să-mi iasă neapărat la 0-3 amândouă. Bravo, băi, Drake. Tagged up and still nowhere to be found. 0-7, you're right. He's been such a great addition to this team. It's a very uncharacteristic performance from him, I have Lol. to say. Așa crazy a fost Cani, a? Elegante chestiile astea. Da, nu știu. Te pup Răzvan Perca. De ce ai pus mongolezii la 0-3 că joacă bine? Vedem, frate, vedem. Vedem, poate bat pe ei, nu știu, pana mea. Poate, adică, dacă e să bată furia extatic e bine, nu știu, pana mea. Mongol ăștia mi s-a părut că au avut, nu știu, traseu oarecum. I-au bătut pe Invision, i-au bătut pe Legacy, adică nu au avut echipe așa bune Mongols. Nu știu pe cine au mai bătut a treia echipă, Mongols ăștia. Parcă sau pe cine au bătut, parcă au bătut pe cine în Best of 1. Nu mai știu pe cine. Păi Mongol și Pain, deci la tine orice ar fi un pic asigurat. Frozen nu vrei să faci fraguri, eu? Te-a fumit să a câștigat, da, da. Navi sunt bine acum, la 2-0, Navi au 3 best of 3 ori 3 șanse să se califice. Poate să se califice direct azi, ar fi tare rău. Ai Pain și Ecstatic? Deci la Pain cu Mongols acolo să ții invers față de mine și eu am Ecstatic la 0-3. Dar ce Ecstatic ăștia au și cabine, erau să-i bată pe Mouse, era să îi zisban, nu știu. Mongolizii au bătut, am ca Legacy și LiviuPM, aia zic, adică au avut traseu ușor într-un best of 3. Bine, nu e ca și cum Pain ăștia au avut marele traseu, dar... Știi ce zic? Hai să văd și la Pain ăștia ce se întâmplă, că și ăștia cred că așa e. Pain. Pain, ia să vedem Pain ăștia ce au bătut. Uite, Pain ăștia au bătut ENS, au bătut Apex, bine, au bătut Eternal Fire, au bătut pe SO 2-0, au avut derby și complexi și cu Virtus Pro, adică cumva Pain ăștia ar trebui să joace bine, sincer, ar trebui să-i bată pe Mongols, părerea mea. Rezultate mai bune așa, nu știu. Chiar rezultate mai bune, dar vedem acum, nu știu, poate să bată și Mongols ăștia, că și Mongols s-au jucat bine aici la Legend Stage. Că la aici când joci fără presiune, uite, și Mongols s-au jucat bine, 13-10 cu Navi, 13-9 cu Vitality, deci n-ai de să știi, de formă, de... na. Bă, la mingere aici e un pic și de noroc, frate, traseu, uite Mouse ce traseu au, ești nebun, de exemplu. Adică puteau să dea de Navi sau de Spirit la 2-0 și au dat de Complexity, care mi se pare echipa mai accesibilă dintre toate alea de acolo. Și au jucat cu, ok, Eternal Fire n-a fost un meci ușor, dar după au jucat cu Ecstatic primul meci, deci din nou depinde și un pic de noroc, ce noroc ai. Navi, de exemplu, dau de G2 și de Spirit, dacă bate echipele astea n-are nimeni ce să le zică. Dacă te duci 3-0 după ce bagi G2 și Spirit, respect, ești nebun. C9, da, C9 au jucat cu Spirit, după care i-au bătut pe Ecstatic, nu e chiar așa. Ecstatic i-au bătut, i-au cocoșat pe Ecstatic. Și azi cu G2 au bătut, adică, na. He is dead to rights in the center. Wow! Ați băgat la nebun. Nothing he can do, but my God. Vezi că și meciul cu Mouse complex te contează foarte mult, că dacă câștigă Mouse mai pierzi un slot. Păi și... A, da, bă, că pe Mouse i-am că trec mai departe, da, bă. Mamă, da. Deci la Mouse acolo ar trebui să bată Complexity. Famă, mamă, da. Zici bine, bă, acum, mai bine îmi ziceai, dar zici bine. Băi, Complexity, nu? Are we buying again? We need rounds. I mean, you know what? Eternal Fire setting FaZe up for one of their all-time comebacks if they're going to be able to do this one. I've got to say as well. Echipele care, în general, care vor să aceeași limbă în clutch-uri de-astea ar trebui să joace foarte bine așa, pentru că comunicarea trebuie să fie top. Ar trebui să fie top comunicarea, știi?
Chestii scurte pe care în engleză nu poți să le acoperi dacă nu ești nativ așa bine. Cel puțin la început. Da, mă, ce ai? Let's go NACS, nu? Hai de Elish Sins. Wow. Phase 1-2, a? Cel mai probabil. Bine, FaZe ăștia sunt Kings of Comeback pe harta asta, dar dacă bat favoritele, pică FaZe cu G2 la 1-2. Wow. FaZe cu G2 la 1-2, nu? Și Sal, nu? Da, la 1-2 e Sal, una care pierde s-a dus. Nu, Sal pe Pichemu. Depinde, dacă pierd Mousepad e foarte bine. Dacă pierd Mousepad și bat Navi și așa e bine, că Mouse se duc, Vitality cred că se duc, Cloud9 cred că se duc, adică la Advanced cred că ne ies 3 picuri, dar avem nevoie și de 0-3 și de 3-0 cred eu. Și dacă bat Mouse tot e posibil, dar mai greu. Avem nevoie de niște rezultate, să vedem. Mamă, 10-1. Știe ora la Navi. Bă, Navi ar trebui să înceapă în jur de ora 7, dar depinde de cum se joacă. Uite aici, de exemplu, dacă se termină mai repede, e bine că e streamul lui Navi cum ar veni. Și dacă se termină aici mai repede, încep mouse complex mai repede. Și dacă la acolo e 2-0, zicem că ăsta începe, nu știu, la fără 10 și dacă se joacă 2-0, 2-0 acolo, poate să înceapă Navi și la 6 fără, de exemplu, și la 6 și. Depinde de cât de repede se joacă hărțile, ce overtime-uri sunt ce astea, dar între ora 6 și ora 8, cam acolo să înceapă Navi. Încă nu știu exact și nu, na, e greu de știut ce și cum. Ai văzut, Andu, noul Nexus Burger? Am văzut ceva pe TikTok, da. Mamă, vezi că e bun rău acolo la burgeria Cotărceni. Nu știu cum e Nexus burgerul ăsta, dar și nici burgerul l-am mâncat, dar toată lumea l-a lăudat burgeria Cotărceni. Ce e făcut? Care sunt ingredientele? Cheddar, cred că e dublu cum ar veni ce am văzut, parcă carne cheddar și niște salată, un pic de ceapă, castraveți murați ceva. Dar eu am intrat într-o zonă a vieții, nu mai... Fost la sală azi. Mă, și am fost la sală. M-am întors. Nu știu dacă o perioadă o să mai intru în zonele astea. Eu aștept să vină airfryerul ăla să duce mâncarea sănătoasă, că nu mai suport, ești nebun. Mănânc orice care are ulei și mă ia somnul direct de la uleiul ăla, ești nebun, că e prea greu așa de gerat. Am mâncat la airfryerul ăla, mă să mor, am mâncat până am crăpat, mamă, mă simțeam impecabil, nu mi era somn, nu mi era nimic. N-am spart că sunt prost ce vrei, m-a scăpat de mână aceeași ca aia cana aia. Mă, și costă 4 milioane cana aia și am nebunit că mi-a zis ăla, mai bine luam altul să mor. Și făceam la imprimantă 3D bucate aia și o lipeam acolo. Ce să fie rău. Okay, there's a backstab themselves there. It's going to be Robs who can save the day. Oh my god. Am 11-1. Ce faceți, FaZe? Mamă, set ball 1, îi bat la set ball 1 pe ăștia. In like DM essentially now as Robs will finally find him. He's da, de Navi țin 2 picuri, da. Done damage to the remaining two. This is going to be 11-1, an absolute domination here on the CT side of Overpass. We've got Robs left, and it would take one of the clutches of the tournament with 8 seconds remaining. Oh my god, pack it up. Get him out of here. FaZe are done. They have no idea what in God's name just happened to them. Absolutely ravished on the am ieșit și eu o oră de pe live și revin să văd 10-1 la ăștia, suntem în Matrix. La 9 nu lăsai maneta asta zi. They have no idea, Anders. He's in T-spawn, taking down the bomb. No one's got any idea what's going on. It's even more frustrating because it's been doing it over and over again. Those aggressive pushes. Once they get shot at the back, they're going to be thinking, my God, it's Wakadia again, shooting us in the back. Why can't we stop him? 11-1, ladies and gentlemen. What can he say about this one? Mă pun 2 secunde pe un chat, 2-3 minute, trebuie să vorbesc la telefon. They have a reputation to maintain in terms of the comeback, but this would be one of the greatest FaZe comebacks of all time if they're able to do this one. It's such a stretch. They've got one round on the opening half. If they lose the pistol here, there's nothing even to talk about at that point in time. Gonna blow open the door outside of the B bomb site. They're gonna be pushing 3 men down. Ramadanul. Mamă, și te joacă nemâncați, se hrănesc cu gloanțe. This is actually an old Astralis strategy of pushing forward and then you're quick to rotate up the connector.
Something that Sonic loved to call. Bă, cum ar zice Jaxy, 11-12 pistoalele. Original Estrada's lineup. Santara's dead and out of the round. Frozen. Miserable start to the game, but you never know. He's up to 3. And they're just parking themselves here. Why not? Yeah, pumping the brakes. 5 and 4. With the few advantages FaZe have had. Calix, though, probably finds Robs here. Not the cleanest kill, but we'll take it. Back to the 4 and 4 advantage. Eternal Fire. This means the CT defense will be spread very thin. They're already quite out of position. Zici că nu mai întorcă. Need to consider the bomb sites now. Oh, look at Wakadia. He is sneaking Backstabbing again, is he? He is up to his old tricks. Behind enemy lines nearly once again. So they're going to fully execute in towards A and fall back with the bomb, I believe. But Maja, aware that this could be a potential problem. We've got the CTs in towards the connector. Wakadia spotted them. Sandwich în conector aici, doamne. Or at least put the pressure on enough. Oh, they don't know about Brokey. But he misses the chance. Good headshot. It might still be in play here. Calix will take him down with a stolen USP. 2 versus 3 and 15 seconds on the clock as the bomb is making its way onto the site, but they're up at the high ground. That's the bomb now, no longer in anybody's hands. Așa că nu se știe. 2 la 2. 8 seconds left as they try and plant the bomb, but there is another flank. Nu știu mă să comentez, adică nu-mi place. He should be able to get this kill. He's making absolutely sure. Doesn't want to mess it up, and he won't. Frozen goes down, and it's on the captain himself here. Out in the open, one misstep and you're dead. And he misses the first shot here, and now they're escaping. They're playing for time. This is so smart. Wakadia, it's everything you wanted to see. Instead of fighting Carrigan, he knows there's not going to be a kit. And there's the kill for him as well. 12-1. What a brilliant game this has been for the Turks. What a wacky round that was. Opening kill for FaZe. It looks like they've got enough to actually win the round and get a decent start in this second half. Na, surpriza. Să putem spune că asta e surpriza majorului până acum? Să facă ăștia, să califice ăștia Eternal Fire? Sau? Eternal Fire, wait for their opportunity, and a fake in towards the A side, back in towards B. Another backstab from Wakadia as chiar 12-1 așa mi se pare, nu știu, rău. Series points in the best of one here. It's going to have to be the force by World Cup, FIFA World Cup 19, vezi? Desert Eagles, Cei mai bătrâni o știu. Păi știu că nu se califică, dar să fie aproape acolo. Dar cât fac? Stai un pic. Știu recordul. Fac 2-1, nu? Mai au 2 șanse. Și best of 3. Ceea ce e... The epitome of a gamble stack. They're realizing it might not be the correct call. I don't know what else they actually need to do here. Just, you might as well roll the dice. Nothing is worth. Bine, nu știu, să vedem runda asta, că nu se știe. 12-2 și o rundă bună se face 12, nu știu. 7. Mamă, cred că sunt niște băieți supărați pe FaZe ăștia, la pariuri. Rundă importantă, da. 12-12 pistoalele. Am băgat eu 12-7 de la mine din tastatură. E gata, oi. Ce cot a avut FaZe, bă, frate? There is but a single defender here with a pistol in hand trying to take care of business. It's Brokey. It's too much to ask for. He's slowly getting picked apart. And finally, the MAC-10 will kill him. Rops at a bit of a flank here. 2 versus 4. A bomb planted. The job is almost done. You're right. They can hear this in Istanbul. They can hear it in Ankara as well. Rops and Carrigan left to try and hold on to this eternal fire. Have absolutely wrecked FaZe. There's nothing left to do here. The Turkish incinerator that is eternal fire, crushing FaZe. The biggest blowout of the tournament so far. Who would have thought it'd be in this Canapeaua de la Eternal Fire a fost la Nexus? As Eternal Fire absolutely dominate. Mamă, ce palmă i-a dat, mâncați-și gurată. Mamă, ce palmă i-a dat! Please stop talking nonsense. Love the fans. Wow. I mean, I'm gobsmacked. Yeah, absolutely gobsmacked. Well, like day 2 FaZe, they course correct. It got worse overnight, mate.
What a performance coming in from EF. You know, we're going to speak about FaZe Clan, we're going to speak about their troubles, their issues. Aș vrea o reluare, jur. La ce bucată. Vezi că n-a fost palmă de aia ușor, a dat-o direct pe de-aia obraznică pe bărbie, un pic așa te-a zdruncinat. FaZe Clan and making them look like a team that wasn't even supposed to be here at the major. That is some of the best Counter-Strike I've seen from EF. That CT side was absolute perfection. It was aggressive. It was hold down. They were good at altering the play in a way that you never really knew what to expect if you're FaZe Clan. They were aggressive in middle, then all. Iată că hai că v-am schimbat eu asta. Alex, hai la albinuțe. I power ranked them 6th, and there was a thread that said I had 0 CS knowledge. Well, yeah, that's an audacious claim. Sponge, 0 CS knowledge. That is an audacious claim. 0. How many stickers do you think he has in the game? I don't know. I should have 4, but Valve only brought him in on my 4th major. So. Really? That's not cool, man. Foarte bine, Jegu69, fac foarte bine. Mersi mult de întrebare. Own nickname on your guns in game. That's an exclusive privilege. Yeah. I'm still waiting for a machine gun to qualify. I think he did. Did he? Okay, so I can get machine stickers. You should be able I can just do a little craft. Yeah. Yeah. Okay. 12-6. I will remind you, da, băi, Marius Constantin, mâine de dimineață la cafeluță analizăm România, băi, că joacă diseară cu Irlanda de Nord și vedem ce se întâmplă și vorbim mâine. La cafeluță la astea. Despre ce s-a întâmplat la România cu Irlanda de Nord. Ce zici că se întâmplă la NAVI? Nu știu. Is that a question? Nu la meci. Walk us through it. How does this all go horribly wrong for Imperial? They start by catching nades. That'll do it. No way working at half HP. Phelps braving the fountain once again after the flash push. I'd be a little bit scared of it. This is how it goes wrong. If they default towards A, there are 3 defenders. They have 2 in the upper bathrooms and 1 over towards divider. So even if they get through what they expect is the standard A defense, they will have to worry about the loose piece, the rotator, the in-game leader of Apex. And as we continue to see them march forward, it does very much look like a standard default A control round. So you have to get past this ZywOo M4A4. And already Phelps goes down. That will lull them into pursuing him. And yeah, Spink should take the first fight. Because if he gets one... Mezim. Bună! Bravo, Bogdan Bu. Bravo. Pune-mi câți ani ai. Tu ești un om care stă la o bere. Jocuri de cuvinte, bravo. Ba da, eu fac level, dar nu mai joc FIFA așa mult și... Când nu sunt meciuri, doar în weekend. Când mai sunt meciuri, mai facem păreri neavizate. Nu ar fi mai bine să rămâi tu casterul principal și Cosmin mai vine și el când are timp? Bă, nu știu, mă gândesc și eu la o chestie asta. Yeah, he's overlooked Decent, so this gets interesting. 25 seconds, pressure on Decent and Henny. Facem și football bingo, da. 34 de ani, eram sigur. Finishing B rotation of ZywOo on its way. There's a flash available. Mezzi, this could be an impactful round from you. Good angle for it. Henny overlooks it. Decent. He's in the chance up against ZywOo. 20 HP though. ZywOo dropping in. Decent can't even get his gun out in time. He can. Nu pot să cred. Nails the headshot. ZywOo overtime. Robbed. A single bullet. A single bullet from ZywOo and it's done. He's Vamos caralho. Vamos caraca. Instead, Decent says play on. How's that for a wallbang? How often does ZywOo misplay a situation? He could have just swung. The ball wasn't even down. Trapazențu, Pacalașu, Pirculisti. Like I said, how often does ZywOo make those? What a great round from Decent, the only one who's really been able to deliver in this map for Imperial. And here it is again. ZywOo could have just swung. I guess maybe he thinks he's faking it, so that's why. But if he fakes it, Băi, overtime still a fight I would have preferred. Regardless, it don't matter. We're back underway. Yeah, that's overtime și câștigă Imperial la 11 metri. 20 frags. He's top of the tables in the server bar Spinks. He's had a great game. But this is the thing, these youngsters, they've had Bună, Jaxy, ce faci? Bine, și eu pe aici. The other day when I was checking, he wasn't doing fantastically well. ZywOo wanting to make up for the previous. Hai vin. Mai bun vini, băi. ZywOo and Spinks both going down. Number disadvantage, Apex. Am la pariuri pe Vitality. Ok, scuze. 6 kills for the in-game leader thus far. Hasn't had to do any heavy lifting, which has been quite the luxury, but hai, runda asta și of overpass for Imperial. This is one of the hardest sides in Counter-Strike at the moment. So for them to be able to mount a comeback
Mie nu-mi place deloc de Vitality, nu-mi place deloc winning it a consecutive is better because Vitality will have their money reset. And it should have to be an eco. Now that still seems quite scary because a statement round from Vitality was a Sphinx M4 and a ZywOo clutch. So they can win these rounds with very little, and right now they are gambling towards A. Apex getting frisky with 30 seconds left on the clock. Cu Jaxy, dar are vocea asta sexy, bea mai mult Pepsi. Imperial are going to be waltzing into a very likely empty bomb site. And as the U2 hits the deck, I think Vitality will opt to save. Flamesy gonna want to get his hands on something a little bit more potent than an MP9. There's where was that potential rifle? Spinks had something? Connector. Yeah. I'm gonna try and find that. It is covered at the moment. Bă, din anumite unghiuri Flames ăsta seamănă cu și cu săpunarul un pic. There we go. So we have reports of the Eternal Fire versus FaZe game. We'll wait until this one's over before we tell you, because maybe you want to watch it yourself, and I'm sure as soon as this game's over, you'll tune out of Alex and I anyway, so we'll save it for those of you who want to hang around for that conversation. But that's 8, just a 4-round game. Nu știu, mă, frate, bancul cu timpul. Yes, okay, so that's Poți să mi-l spui tu, Lord Odell? Nu știu bancul cu timpul. This game should be over if ZywOo had beaten out Decent in the 1v1, but Imperial will take what they were given and they're gonna run with it. Look at Decent. He's so clearly like the talisman for this team in terms of keeping the motivation there, keeping the belief. If one player loses belief, a revenit chat, sorry, se complică situațiunile pe la studio pe aici, trebuie să stau să... Na, sorry că am lipsit un pic. Eternal Fire 13, 1, nu? Cu plăcere, frate, că ți-am dus stream-ul în Mersi frumos, frate. What a showing from Imperial. E ok. Mersi mult de tot. 20 frags deep. So 3 rifles retained. Mersi mult de tot, ești de treabă. Spinks with a Zeus S-a stricat șmecheria, auzi. ZywOo with a 5-7. Da. Dar ce s-a întâmplat, frate? La ce studiu? La tine acasă sau ce? Da, trebuie să refacem mai mult decât mă gândeam inițial. Mă rog, e o veste bună asta, adică poate să fie mișto. Let's go, Vinny. Good awareness. Să fie bine. In the end. That would have been quite the 1-2 punch if the native found Vinny, but he's yeah, he's gotten away. Minus Jaxy plus Ando. Hai mă, Alex Shifter, nu scrii și tu așa, mă. Ce ai, mă? Ce fac, mă, Imperial? Revin regii, nu? Nu știu dacă... n-ai apucat să vezi. Eu am spus că va fi overtime. Cu Vini, cu ăștia. Să ai poftă, băi, frate. Deși mănânci și pleci și țin aici, bravo, mă, bravo. Ce înseamnă să ai un om de încredere. Înseamnă să stai toată ziua pe live. Când am început live-urile cu Major-ul, era iarna, acum e primăvară afară. Uite, am un ochi și pentru chat să scot scorul din stânga după ce înghiți Sarmaua. Nu facem păreri neavizate la un meci amical. Deci pe cu 13 Zivo. Da. Mezzi's gonna save his. Yeah, Mezzi ages away from the rotation and wanting to stay silent. You already see the position of Decent. Russell down deep in towards Connector. So it now becomes a mere 3. Cine e tipul de a veni cu tricoul de la Navi la tine pe live? Nu știu, mă, frate, un fan. Imperial putting up a fight, seizing the opportunity that Decent Dar chiar ce mănânci? Un orez cu pui. Dar și cu ou și cu... E un fried rice with chicken, ceva de genul. Ți-a făcut dobigă? Bă, dar a venit un băiat și a zis... Bă, ce-ai... Nu mai știu... Andu, nu crezi că ar fi mai bine să fii tu casterul superior și las și pe CosminD casterul inferior? Nu știu dacă ai zis la mișto, dar mi s-a părut Caterin că oricum... Să zic că... CosminD contra? Nu, pe tine, gen. Cosmin Vrânceanu. Cosmin Vrânceanu. Cosmin Guriță contra. Jaxy, știi bancul cu Pepsi? M-a întrebat un băiat să te... Doamna mama ta este sexy? Let's just have a look. Spinks is 7-1 in that department. Did the kids say that correct? I think that's dead. Știi pe cine mai întreabă lumea, știi bancul cu? Pe profesor la pe Georgielu, ești nebun de... Fragile for Vitality. Flamesy in the previous. Nu.
with a Galil, now with the CT version of the FAMAS. At least this one has burst fire. Am Georgiru, cel mai tare profesor de istorie ever. Looking to do a nu știu, nu cunosc. Late boost, not an immediate one. Apex on top of the top. Georgiru, mă, profesor de istorie de seamănă cu Messi. There's a 3-1-1. Looks to go Bă, nu știu. In the fashion of A. E Caterinca sau ce? Explored connector care Georgielu? There's nobody outside of B. N-are treabă numele, că așa e Caterinca, e profesorul ăsta tânăr, seamănă cu Messi rău. Chiar nu știu ea. Spinks! That is ridiculous 3, just on his own, unsupported. Takes the fight to them. 26 kills. Yeah, the dude's on a mad one, Chad. Adică care dintre noi e mai bun la fotbal? Eu logic. So good to have on your team. You can just sit back, relax. He's got 9 Bă, seamănă și cu ăla lui Shelly, ești nebun. And what you said, 7-1 in opening duels now. Ăla cu examinatorul ăla când face poligraf. It just seems unreal. Mamă, cu Octavian, da. Oh, just as Imperial was starting to get a little bit more Nu știe doar pe profa de mate. Asta ia să vedem. Nu știi pe profa de mate? Nu. Un TikTok mi-a apărut, am intrat în comentarii și m-am cringit full. Matematică Loredana, nu? M-am cringit full, ești nebun, numai oameni de ăștia de 50 de ani ce aici. Vrea să mă duc chiar la școală să mă meditați, doamna. Wow! Nu aveam nicio absență la matematică dacă aveam o asemenea profesor. Da. Bă, dacă ar fi scris copiii, înțelegeai, mai făceai Caterin, că erai așa, dar numai de ăștia de 743 de ani, mă jur. Oricum. Bun. Na. Hai mă, că ziua au fraguri de impact, totuși 1.22 nu e rău, da, Sphinx, regele. Și Sphinx era scump, ești nebun. Băi, frate. Bine, băi, frate. Hai că ne apucăm aici de mouse și de complexitate ăștia, a? Câți are Gaules, mă? 117.000 slăbuți. Slăbuț. Hai mă, ce react live? Mai face react live acum și termin de mâncat când începem alea, gen, ești nebun. Ăsta lui utilitatea asta o să o păstrăm și dacă mai găsim 2-3 utilități astea, intrăm și le încercăm. Asta e postată azi? La 2.34. Da. Ia, ce le zice Apex? Ce le zice Apex? Positivity, ce le... With energy. I want to hear things. Not being fucking quiet as we did on the first map. Vedeți, frate? Exact ce vă zic și eu la clan. Important să vorbești. Nu se știe niciodată ce iese, ești nebun. Important e să vorbești, frate. I told him Vercat is freeze. If he bust, is the bust. Vezi că nu e rău, regele. Dacă prindea trendul cu tectonic, rupea mâncați și curata. Vezi că nu e rău. Trendul cu tectonic era altceva, ești nebun. First time chatter. My guy is new to CS. Watch his first major. Played the game, CS2 a little bit here and there. Maybe some Premier games. Why is nobody spinning? This game gets a little Mă, că se exagerează rău de tot. Sunt mulți codați, mă, dar nu în halul ăsta. Și duci nu faci, te schimbi să faci părâși și duci nu faci. Ce duci după sală, mă, frate? Bă, miros a parfum fără niciun fel de caterincă, ești mult miros. Gen, sunt încă, deci tricou încă nu pute. După sală oricum nu miros, gen, no joke, nu miros. Pe spate, ești nebun, ce ai? Nu există, gen, după sală, jur că nu miros niciodată. Nu vreau să vă zic de ce nu miros, că după o să ziceți că, domne, faci reclamă aiurea, dar am mai zis, cine știe, știe. Cine știe, știe. Pe bune, no joke, adică chiar fără catering. We play against Mongols, our first game at the major, so how it goes? Thank you. Ia vezi, mă, băieți. Regii la fotbal.
Bă, pe stream miros că e tricoul ăsta spre elastic și se împute materialul ăsta, n-ai ce să faci, dar gen, după sală mă jur că nu miros, că dacă mă spăl, eu îmi fac duș de obicei ori seara, ori îmi fac dimineața, depinde de ce chef am. Și nu miros, adică chiar nu miros. Chiar și acum, gen, miros a parfum, tricou, gen, începe să prindă un pic miros, vă dați seama că deja am 2 ore aici, bine, deși aș putea să ridic asta un pic, să intre mai mult aer, dar chiar e bine. No joke, Ierino. Chiar e bine. The most anticipated battle in Counter-Strike, Dong vs Eve. Bă, dar nu o să fie, mă, meciul ăsta, mă. Deși ar putea, mă, să fie, mă, Spirit cu ăștia, dacă îi bat NAVI, Spirit cu VP, dacă bat Complexity, n-au, mă, cum să pice Spirit ăștia cu alții? N-au cum să pice cu Vitality, orice ar fi, o? N-au cum, mă, că deja s-au jucat astea aici, au fost astea, meciurile astea, rezultatele astea. Uite, picau dacă băteau FaZe. Au bătut Eternal Fire. Spune, frate, că am și eu nevoie. S-a dus, cam nu știu, mă, ce are, bă, are boală pe el, ești nebun la cap. Domnul Georgelu e regele, ești nebun, ce ai? Nu știu ce are, să mor. Se băguiesc cablurile astea, hai că merge, ești nebun. Se băguiesc cablurile astea, nu știu ce are, să mor, chiar nu înțeleg ce are, gen. Se băguiesc cablurile astea aici și... Uite, apare nu sign, nu știu care e. Abuz, nu mai chiar nu. Gata, ia uite. Aparent care a venit. Da, deci n-au cum să pice ăștia cu Dong și cu băieții, hă? Chiar nu uitați de... Da. Îmi permit să mă retrag și... Sigur, frate, sigur. Voi fi prezent la meciul NAVI. Da. Bine, deci... pa, Andu. Ne vedem la NAVI. Pa, frate. Rămân aici, mă pun pe defense. Salut tuturor, băi. Ciao, ciao. Dacă faci reclamă, ce muncești pentru a câștiga bani și ai ajuns puncte a putea colabora cu diverse firme, nu iei bani nimănui, nu bași pe gât. Bă, ideea e că eu nu vreau să înțeleg, adică eu în principiu când accept o colaborare, accept o colaborare că produsul ăla e bun. Adică nu accept o colaborare că produsul ăla e nașpa, știi? Adică la modul că am refuzat multe colaborări și nu vreau să sune ca și cum, domne, vă zic că e deodorantul ăla, că doar că e colaborare, că v-am mai spus care e faza, gen, și ce problemă am avut cu mirosul în trecut și gen faptul că s-a rezolvat culmea cu ăsta, dar o să vă zic chestia asta și când o să expire contractul cu Old Spice și nu o să mai existe chestia asta și o să vedeți că așa e. Oricum nu e ca și cum se bată filme de deodorant pe mine și... Da, chiar e, pentru mine a funcționat foarte bine, acum... Na, pentru alții poate nu funcționează, de-aia zic că nu vreau să pară ca și cum... Don't do join tier 1 at 16, Monesi got a big event MVP at 17, beat on a major at 18, it's too late, give up, ce are, mă, ce treabă are, Jemon? E mai să final la major la 24 de ani. Na, they got the NAVI car dealership and the Renegades burger joint in Brazil. navivehiculos.com.br, wow. Navi Vehiculos, wow. Bă, sincer, mie îmi place ăla, Wolfthorn, îmi place camerul cel mai mult. Wolfthorn ăla chiar e tare rău de tot. Miroase așa dulce, rău, zici că e bomboană, să mă dau cu el după ce mă spăl și când mă pun în pat așa, vine miros de la, din tricou. Mi se pare incredibil. Tonight we honor the complexity legends that went before us and blazed our digital trail. Caterin că tricoul ăsta OG așa. Se vede că adică doar logo-ul e OG, tricoul e făcut ca lumea, doar logo-ul e așa, na. E foarte mare hate pe chestii. Nu mai e așa hate pe reclame și pe astea, bro, nu mai e așa hate. Hate-ul a fost la început și a fost oare parte
Eu nu neapărat tot justificat, pentru că... Dar înțeleg de ce s-a produs, pentru că, repet, lumea era obișnuită cu bongo-uri și căcaturi de-astea, țepe, știi? Și atunci când ești obișnuit cu țepe și chestii, e normal să faci hate la orice ți pare reclamă, pentru că ai fost obișnuit cu chestia asta. Acum că la fel e și normal sau ar fi ok să și judeci un pic, bă, ăsta îți promovează cea, e rău? Nu. Atunci de ce îl înjurăm? Că, na. Ce să stea, mă, mâncați? La practic acolo, de la prima pe piatră. Mamă, bune astea. Bune, gata, deja sunt deja 3 utilități pe care vreau să le testez. Hai să vedem. Apărare în training cu live-ul de ieri. Eram locul 5 în training cu live-ul de ieri, dar nu în training-ul mare, în training-ul de gaming. N-am zis că n-are ce să caute ăsta în training-ul mare, că nu e. Dar aveam ieri, uite. DS 9. Aseară când m-am uitat eram DS 5 pe training. Pe gaming, ceea ce mi se pare nice rău de tot. Counter e bun, păi counter-ul ce e? Intră foarte rar în training, mi se pare. Adică mereu intră chestiile astea, full family friendly, ești nebun. Eu vreau să zic că e imposibil, dar extrem de greu. Nu mi se pare neapărat extrem de greu, având în vedere că NAVI era adică NAVI puteau să-i bată 2-0 data trecută, dacă nu aruncau Ancient-ul. Deci nu e chiar așa, eu zic că o să fie un meci echilibrat. Sper, acum se poate întâmpla orice la nivelul ăsta. Hai să intrăm aici pe practice, pe Ancient, să vedem că e star rău astea utilitățile astea. Moliul ăsta le-ai mai testat toată cu acea stream-ul, merge cu double click. Păi da, smoke-ul ăla nu l-am testat. Mi-a arăs molotovul lui Rain, ce dă el la CT pe Ancient, nu știu exact la ce molotov te referi. Să vă ciți. Deci, ăsta e molotovul cu 2 click-uri. Și smoke cu jumper-ul. Bun, mă, ce ai? Uite, l-ar depusa pe side, bam. Tare, ești nebun molotov. Și ăsta e tare alucin. Te pui aici, nu mai știu, era aici parcă și te dai un pic în dreapta și te dai așa. Nu. Aici era point-ul cea de la sin sau sus aici? Nu mai știu cum era. Nu. Ăsta aici? Nu, mă, nu. Nu. A, nu stau în colțul bun. A, aici. Perfect. Și băi, cred că ăsta era, nu? Bă, lăsați-mă că dau alt tap, că nu... Instrucțiuni și sunt cu delay și mi se blochează creierul, ești nebun. Terpang, ești nebun. Unde eram ăla? L-aveam deschis oricum, sunt prost rău, ia. From shelf, stand next to this wall, but then take one step over to the right. While Molotov from shelf, stand next to this wall, but then take one step over to the right, aim at this part of the shadow, then jump throw. You're going to see that it cover both sides. Hai repede că începe meciul la complex. Bă, era aici cumva, mă, frate, mă, așa. Da, e mai un pic mai lus așa, gen, la modul nu te blocai cumva. S-a pus aici, nu cred că s-a pus aici. S-a pus undeva la mijloc aici și gen pe aici și te un pic în dreapta și îl dai așa, bam. Perfect, un molotov pe care să-l uite, ești nebun. Deci te pui aici un pic, pui ținta pe aici așa, bam, un pic mai în dreapta și l-ai dat. Mergi și dacă dai foarte puțin mai în dreapta. Criminal, bun.
Și mai am molotovul ăsta aici, dacă vreți. Veniți aici așa, bam, și trebuie să vă luați point. Mă, și ce piatră era asta? Că era o piatră de trasee, cred că asta e. Deci vii aici și să iei point piatra asta aici. Și dacă vii așa și nu te lovești de porți, ca mine. Bam. Este molotovul ăla, de-l dai să nu vină ăla. Gen, practic, o să vii așa, vii pe aici, bam, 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 îți iei point și dai pe piatra asta aici, trebuie să vii pe aici așa, bam, exersezi un pic și te... Găsești, dar piatra asta e cum ar veni. Asta e piatra de jump throw, uite. Mă rog, acum l-am ratat, dar... Te-ai exersat. Mai mergea și dacă vii doar aici și dai aici, Antre. Gen, nu pe piatra asta, dai aici un pic mai jos, așa. Merge și așa. Gen, ăsta mi se pare mai ușor point-ul. Eu am văzut point-ul cu piatra, dar gen, nu-mi făcusem point voi așa, aici, așa, bam. Mi se pare mai ușor ăsta, nu știu dacă arde la fel de bine. Uite, vezi că arde mai... Ce m-am auzit, da. Repetiție, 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 repetiție. Nu e bine, mă, frate, să bată mouse. Nu e bine deloc. Iată, uitați să vă băgați la giveaway link, aveți link-ul pe story, bine? Opens things up, they go for the backside plan. They didn't even account for Shuey, who denies everything here. The wheels fall off, and that is a nightmare start for the North Americans. Complexity with no plan, have no choice but to take the eco here in round number 2. We are going to see aggressive play in towards middle. Bit of a gimme round, I'm afraid. Not really much you can do with it whatsoever. Got a Deagle in the hands of Grim. JT's been deleted at the start of the round. Brolan, he's had a bit of a return to form with this Mouse outfit, Anders. People thought his career was done. I would say I was one of those people. Yeah, sign me up for that list as well. I think what's really potentially quite painful is it feels to me like the better Brolan plays, the more he's putting NIP to shame in some sense. Like, I thought, okay, maybe it's just like, I hate to say it, but like that's what it feels like. Yep. Elige, 1 versus 4 here. And nothing that he can really do. Not too surprising, but again, the lack of the bomb plant there in the pistol round is obviously the thing that keeps complexity out of the rifles in that previous round. They're going to be able to pick them up now instead. This complexity team, they have something. There's some essence in this that feels like it's working really, really well. They've had some hard-fought games so far. Yesterday on Vertigo was a roller coaster beyond belief. Well, here we go. The first gun round at the very least. Complexity licking their wounds from that pretty abhorrent pistol round. It was looking so good. Brolan, assertive play top and middle. Not messing around at all. He wants to be part of these fights. He has got backup from Shuey towards long as well. Torji with the AUG, using that scoped weapon from the bathrooms. The short control garnet for Complexity as they make their way through connector as well. Looks likely to be a B finish with the current setup. Could be the correct call. There's only 2 CTs here as mentioned. Jimmy, though, one of the most solid anchors in the entirety of all Counter-Strike, opens things up. Boppy will respond and get a double. It's going to be a 3 versus 3, but advantage Complexity. Haven't got the bomb down just yet, but here it comes. It's a cracking opening for Floppy. 2 big kills. Without that, I think you're right. Rudy Jimbat just keeps on going. 3 versus 3. And the bomb planted. There are kits in play. They've got quite a lot of grenades on the mouse side. So if they can find a platform to enter the bomb side with, they could have some kind of working play. Flash, I think, also partly caught Brolan there. But he's moving forward through the tunnel, and Grim is swiftly dispatched off. Elige holding this. He knows someone's coming. There's plenty of grenades thrown from in there. Floppy shot at the back, and now he is. It's Incendiary all on Elige. Yeah, Incendiary right on top, but the smoke is there. Elige hoping to find it. He can't quite get it, and they are on it with the kit and everything else. They should be able to get this round home. It's close, but it will be Mouse to pick it up. It was actually a little bit closer than you might think, yeah, but they do get the 3-0. And after losing that first pick as well, it's Mouse Sports fighting back into it, keeping the streak alive. Bomb was planted. There should be a buy for Complexity going forward. After that B attack, it was Floppy gets the double kill on the entry. You'd think that would be a perfect way to find that first round, but it wasn't nearly enough. Torji with the retake on that AUG. Beautiful stuff. And we'll see what the response is going to be. I assume it'll be a mixture of Galils. Yeah, indeed. 3 of those. Couple of AK-47s. Bare bones utility. Molotov towards short. Need to stop. Allowing Mouse to have all this control at the start of the round. Exertion wants to slice to the action this time.
It's more than he bargained for. Finds that opening frag. Takes a key scalp in the form of Floppy. Oh no, JT, what? That's a slip up and a half right there. Sure, there was a smoke landing, but it wasn't landed yet. Yeah, caught his pants down there, I'm afraid. Nade out. Păi stai mă, care sunt variațiile în care G2 joacă cu Face? Adică în ce variație, nu, în ce variație nu joacă? Că a zis că 75%, mă gândesc că având în vedere că mai sunt 4 meciuri. On the complexity side, but this is not the start they were looking for whatsoever. Elise might just have to challenge this one and hope there's no AK on the AWP on the other side, and oh, there certainly was. 4-on-2, and you've lost the talisman of complexity. He goes down. Yeah, he surely is. Some damage in a bomb plant here would be huge, but as the smoke fades, so does HOTSTEPPER. It's just Grim. He's had some rounds. He's some interesting rounds. La 3-0. N-aia, orice ar fi. Trap here. There's still a player on long, but he just has no way to look forward. Brolan sneaking in. Eu aș vrea să bată Complexity, chiar trimite pe mouse la 2-1, ar fi bine rău. Asta e harta lui Complexity, nu? Ce prost mi se pare să încep te rău pe overpass, bă, să morți. Dacă încep prost e groasă. Și ăștia pe Ancient ce joacă Complexity, ăștia pe Ancient? Mamă, de fapt 62% pe Ancient și Vertigo nu e rău pentru ambele echipe. Ce ai mă, pe Ancient i-au bătut pe Complexity OG, i-au bătut Spirit, Nip, i-au bătut doar pe Falcons pe Ancient. Da, mă rog, nu se știe niciodată și Vertigo ea ce au bătut. Au bătut Heroic, Derby, ok, că Heroic ea joacă în short. Au bătut Apex, Furia, Pain. Ok, șansă la Navi la 3-0, corect, da. Complexity ca să fie best of 3 ăsta trebuie să fie neapărat overpass. Dacă pierd overpass-ul e 2-0. Părerea mea. Vă pun scorul la alții chat? Vă pun scorul la ceilalți? And we've got a situation where they recover a couple of rifles. They've got Kevlar due to the fact that the partial buy and now some basic utilities as well. They recover a smoke and a Molotov. It's Torji looking to hold on to the A site here. They're going to boost the player up and towards the flower bed. Could radically change the trajectory of this game if they win this round. Hai că lăsăm așa și dacă e mai dăm un refresh după. Ca să-mi pun și alertele aici să văd cine s-a mai abonat, cine alea, cine alea. Torshi knows everything at the moment. He's 10-3 and he's just won this round. That was actually so sick from Torji. Dacă bat pe Infuria, Mouse și Spirit joacă G2. Pe Infuria, Mouse și Spirit. Vedem, da. Dacă câștigă Navi și Mouse, G2 joacă cu Pain și Face cu Imperial. Ar fi bine așa. Ar fi bine așa. Deci dacă bat Navi nu mai joacă G2, mamă, și Face și G2 țin cu Navi înseamnă. E de bine, mersi frumos. Mersi și eu pentru aproape 3000 de like-uri, băi, 2500, let's go. Mersi mult de tot, sunteți de treabă. Sunteți de treabă, simpatici, sunteți drăgu. Thank you, man, thank you. Yeah, this is beyond impressive what we're seeing right here. I mean, they're on the more favored side, sure, but it's the continuous denial of the bomb plants, giving complexity less and less to work with. Toțile de meciul ăsta extatic Furia, dacă bat Furia, G2 Face 75, dacă bat extatic 0%, ok. Să bată Furia pe extatic, ești nebun, că la 0 au și cap mondial. That's actually the grenade landing on top, so it's not thrown through the tunnel, it's thrown on top. Very clever stuff. Well, complexity. You do Mai Complexity asta nu la brațe și n-au așa mulți bani Mouse aici, dacă iau o rundă îi bag un pic în ședință. Adică n-au așa mulți bani, doar să iau o rundă și au și căra multe, nu știu. Mai au niște smoke, mai au 3 smoke-uri, au ținut bine de utilități, la minus 15 să mai ai 3 smoke-uri, mi se pare bine rău. Mamă, încă 2 smoke-uri la B, de fapt, asta e marea problemă, încă 2 smoke-uri la B, trebuie să intre prin smoke. The final commitment. You just go for a contact through the monster tunnel. Ah, nu ne. Probably do, but if you've got nobody by the L-bend, there's some grenades here to slow them down. They can keep themselves safe. Da, 2 smoke-uri la B, 20 cu. She's moving back with an AWP. He's all in on this play with a grenade. Ce timing se prinde, Doamne, și cum nu moare. Bravo, bă, JT, bă. Bun. But it's going to be more than that to take down Jimmy. Finally, HOTSTEPPER
wheeled in with the AWP. Take that long-range fight against him. Grim, gotta be careful you don't give away anything here. So 2-on-3, Complexity looking to take their first round. I think with that kill, it's pretty much secured. It has to be. Ar fi bine să salveze Suhi aici. Suhi cumpere mai bine rândul următoare. Fără și AWP, Suhi dă armorul Brolong, se SMG și din 4 cumpără full. Da, nu e chiar bine, dar oricum tot e bine. JT capitalizing upon that space he found, gets the double. And we will have to save the AK-47 here. You can see the money not as established. Mă sabotez? Păi, frate, eu am mouse că avansează. Dar dacă mouse se duc 3-0, mă scoate că eu am mouse la 3-2-3-1. De-aia zic, eu de-aia țin Complexity. De-aia țin, eu n-am mouse la 3-0, eu am mouse că avansează. Și dacă bat 3-0 aici, mi ocupă un slot aiurea, adică îi pierd și de la 3-2 și ocupă și 3-0 cum ar veni și e nașpa. Așa, dacă pierd aici, pe spate ești nebun, ce ai pe spate, adică sunt multe echipe, adică nu-mi pierd din echipele alea care trebuie să avanseze, știi? Și la Spirit e aceeași situație, adică dacă bat Asmaun și Spirit e... Aoleu, e ceva rău de tot. Dacă bat Maun și Spirit. Nu putea să fie meciul, nu putea să fie invers, ești nebun. Să fie Maun cu Spirit, măcar pica una dintre ele aia, pierdeam una, dar rămânea cealaltă, știi? Nu putea să fie invers, și joace NAVI Complexity, era talent. Hai că dau refresh acum la scorul lui, da. Ce nu vă place frizi cu forze? 1-0 Mongols. Nu, spuneți-mi, vă rog că e harta lui Mongols. Da, eu am 3-0 NAVI, da. Dacă bat azi NAVI e tank, ești nebun. Îi trimit pe Spirit la 2-1, se califică 100%. E perfect, e perfect. Dacă bat azi NAVI, Complexity, Pain și Furia, e 100% pick am ieșit în ziua 2. 100% gen. Cred că n-are cum să nu iasă că avem 2-0-3, un 3-0 și restul se bat între ele și tot ajunge una, tot ajung două mai departe. Joacă arta mongolizilor acum? Ah, ok, ok. Da, la mongolizii aici tu joace și nuke. Vedem. Păi ne au bătut pe Imperial, nu? Pe Virtus... Ah, nu, au avut derby cu Virtus Pro pe Imperial, nevermind, actually. Vedem. Haide, Complexity de Lego. 4 versus 3, Floppy moving up. I think they realize now, yeah, another double position towards the L-bend, but this time it's not with the EWP. It's the M4 and the AK, Elige. Johnny. Been a while since we had to say his name, but trying to get his team back on this one. Complexity, they have to keep the gas on here. Huge 2-on-2 Anders. This one decides their fate for the rest of this half. Dacă iau Complexity aici, e tank. Runda asta, dacă o iau e tank. Danilovski, dacă mai ții cu mongolezii și după ce că ai și moderator fără membru, îți scot moderatorul, poți fi cea mai bună secretară, ești nebună. Da, asta e meci de 3-0, da. Ai Complexity, băi, lasă-mă, lăsați-mă cu mouse, ce ai? Ai de Pain, nu? Brutal aim. Great discipline, always calm under pressure, finds the first kill and nails the second. That's what we're talking about. Huge round, huge recovery for Mouse. They go 6-1 and with no bomb plan. Hai că e aceeași situație și runda asta, nu contează Complexity. Hai că e aceeași situație. And you know what, Toshi was all the way out long. So if Jimmy Haide că e aceeași situație și aici. Hai, luați runda asta și nu mai au bani. He absolutely needed to. I don't think you're wrong, and I think it shows Unde asta și mai am bani, let's go. Taking the time out here, reflecting the gravity of the situation. This T side has never really got off the ground. Not yet. And they're running out of runway to actually get there. Bă, nu știu dacă am mulțumit lui Cristian Brian și lui Sebis cu 41 de luni. Nu știu dacă am vorbit la telefon sau s-a întâmplat astăzi sau așa, mersi mult de tot. De asemenea, Petre Alexandru Ionuț, George Sotelecan, Sebastian Roșian, mersi de follow, Ian Chirea, mersi de follow, băi, vă pup. So got to keep their eye on the prize here. Concessions to be made once again. I believe we have an MP9 out on the field. Desertion, we've got AWP there still for Torji, AK-47 for Jimmy. But as you can see, the money has been bled out. Very important round once again. Complexity still in this half. It's T-set of overpass. They can just get this one under their belts. Actually in a pretty decent position, believe it or not.
spam coming through, but a real connection. The follow-up. Oh. Roland, timing is off by maybe a second. That would have been a way to start the round. Elige definitely hearing the jump there, so he's going to be on high alert. Dacă se mai repede aici, începe NAVI mai repede, da. Put up on the other side. Dacă împachetează mouse repede, poate să înceapă NAVI la 6 ce ai. Și la clan azi dintre meciuri. Bă, depinde, dar nu prea azi de obicei n-are cum să fie pauză. Adică și dacă se termină 2-0 aici, NAVI o să înceapă mai devreme, cred. Adică nu cred că o să se aștepte. Adică dacă bat mouse repede 2-0, să zicem că e, na, zic asta că e 6-1 deja, nu că mi-aș dori. Doamne, și se bată complex, e bun. Wouldn't even really call that a lurk, Anders. No, I think he just wanted to push them back a little bit. He didn't even really want to fight it, just needed to see. But look at the rotation coming in here. Every single player heading in, and the boost is shut down. Good night to Floppy. That's wild. MP9 as well, trying to get himself the hell out of danger. Jimmy refuses to give in, refuses to surrender, continuing to pump out damage here. A couple of frags in return. Not all is lost, but it's pretty damn close. Grim, 100 HP, 2 versus 1, 20 seconds remain. Has not got the bomb. And time is of the essence here. Both CTs in position, but he's hitting absolutely everything right now. Spots the leg of another, brings it down to the 1 versus 1. Can he do it? Apparently not. Torji will maintain control and no bomb floated once again. But the maximum loss bonus is there. They can continue to buy, continue to apply pressure to Mouse Sports, but it's yet another round going in their favor. They're running out of time now. I think you have to keep buying because it keeps going down to these 1v1s. You're so close to breaking them and you know it. It's an inspiring round, I've got to say, from Grim. I mean, yeah. E vă GSM. Chat, mai dai tu like, deci spre 3000 de like-uri? I feel like maybe. Time in the sun as like a maybe baby. Got caught short by the fact that there are just so many stars maybe baby. on the scene right now. Like everyone was talking about Donk, like not that long after. Sunt singurii care au bătut pe Spirit recent în Best of 3, cine mouse? Keeping in mind just that we've got so many new good players now. He's taking down Floppy to begin with. 7-1. Era fost record de like-uri, da, am făcut top mieri. Nu știu dacă îl bate. Poate batem azi la NAVI cu Spirit. Poate batem azi la NAVI cu Spirit recordul, vedem. Am făcut top mieri, mi se pare greu. Ieri aveam, după prima oră, deja făcusem și giveaway-urile alea și la giveaway-uri a dat multă lume like. Ieri făcusem 4000 de like-uri după primele 2 ore și ceva, adică e greu să ne ducem în zona aia iar, dar nu e imposibil. Te pup, băi, GSM cu 10 gifted-uri scurte. Te pup, mersi mult de tot. Take advantage of the fact it's a 4-4 and the CTs are spread incredibly thin. Brolan surely caught off guard here and indeed taken down. Starting to drop off in form now, Brolan. Runda asta e tank, dar că sunt ăștia încă, sunt toți 3 aici, ești nebun. The Molotov thrown here, but the SMG front and center exertion with a double kill. It leaves Elige to try and fend for his team, and line up, that could have been a double, but it's not enough. Another 1v1, Anders. It's so wild they aren't converting a single one of these. Look how low the money is, even after winning the round. They're averaging $3,500 per player. Bulan, bă, mouse ăștia, bă, în continuu economie, în continuu 1 la 1, în continuu. They're in the exact same position on the T side. This is a rough game financially. No one can get going. No one can bring out all the bits and bobs you need for a full gun round. It's going to be so uncomfortable once again. You have to keep buying if you're complexity. Because they know how weak the CTs are. Dacă ia una complexity aici, au 4 pistoale și au bătut pe unul. You don't get to see this too often. Complexity nu a achiziționat pachetul cu finalizare la rundele astea, apare nu, frate. Apare de Spirit vs NAVI? Se ia meci greu, dar eu zic că au șanse NAVI. Ce cote sunt la meci de curiozitate? Ultima oară, bă, sincer, ultima oară la Katowice, repet, NAVI puteau să bată chiar și de 0 dacă nu aruncau Ancient-ul la aiure, adică, na. A bătut pe Anubis și nu e ca și cum l-au luat o hartă, o să dea cu ei, acum să vedem ce se face, veto, ce de-alea. Iar camera, bă, să moară și Ana. Ce faci camera, mă bagi la balamuc? Cred că o să schimb USB-ul, mă, chat. Hai că facem un... Cred că schimb USB-ul, că e băguit USB-ul ăla, să nu dau seama de ce. Face și nimeni nimic, adică... 1.33 Spirit, 3.40 NAVI, mă, full outsider, să presiunea să fie pe Spirit, să fie bine pentru NAVI, presiunea pe Spirit, sincer. Hai, mă, runda asta, mă. Iar sunt 3 aici, mă, să moară Jean.
Navi e direct după ăsta, da, dar nu, e best of 3 aici, adică... And they start to make a run for it, picking up the bomber. 3 Stai, versus 3 now. It's Torshi here with the AWP, and he's been lights out. Can they convert one? Oh, he spots the shoulder of Elise, and he absolutely tears it off through the corner of the bathrooms here. It's down to Grim. He's got the bomb bearer in mind as well. Needs a bit of a rotation, needs some backup. Shui's on route, but Torji, with pixel-perfect precision, continues to find frag after frag. 50 seconds remain, and Grim, he'll have to peel off. He knows he won't be able to best the duel of the AWP. And now, with a single smoke remaining, 40 seconds on the clock, Torji takes himself up to 15 kills in this first half of the opponent's pick. 1 round to their name, and surely there's nothing he can do with this one. He'll have to creep up long, hope for the best, but all they really have to do is force a plan out of him. It'll take 3.5 seconds to get that bomb down. They can swarm. Yeah, and they're coming in from the other side. They're coming up connector as well. They've got him completely locked in right now. He's got to go for it, I suppose, but what can he do? That's not bad. 9-1, and this time a slightly more convincing round. 2 players survive on the CT side. Look at the balance for Torshi between peeking and playing it smartly and safely. Once he gets the kills, he's back towards the bank. He's not risking anything more, not swinging wide on long to get the last kill, even though he probably could have had it. That's really, really respectable. That's how you win games at this stage. Even if the continuous fight approach is obviously way more fun to watch, this is some expert AWP play coming out from Torshi. I'm blown away. 9-1 is the scoreline. Complexity, again, another round. You get close, they get, only 2 people live through that round for Mouse, but there's no bomb plant, and Complexity down to scraps. They're fighting with whatever they can find on the ground right now. Pick it up and throw it at Mouse Sports at this point in time. 2 Galils, 2 Tech-9s, and 1 Deagle, Henry. It's rough out there. Not looking good, is it? That's putting it lightly. Round number 11, penultimate round. Complexity have 1 to their name. The war of attrition looks like it's over. With clear victors in the form of Mouse. 2 Galils. Iată, încerc să repar asta, dar cred că trebuie să schimb un cablu, stați așa un pic. Okay, nice little lurk smoke down, but I'm not sure it helped him out too much. Grim, he's caught in no man's land. Torji finds himself yet another frag here. They've got so many numbers on this side of the map. Bear in mind, this is the 2-0 game as well. It's the best of 3, first of the day. Our first team making their way towards the playoffs. With the victor of this best of 3 in the league, he wants to be part of that conversation. He's doing everything he can still. Got 8 kills total, but it's nowhere near enough. It's going to be 10-1. I'm so fucking insane. Good job. Yeah, he can't really argue with that. Bro's not wrong. He has been nailing it. I assume that's Torji, because every single shot he takes is turning to gold. 18-3. He's completely destroyed. He hasn't put a foot wrong yet. What is going on? Oh, 18-5. Fair enough. That is... I'm so fucking insane. That's what you love to hear. Like, he's surprised himself. He's like, I didn't even know I was this good. The Hallzerk Scout, Anders, do you believe in this? Not even a little Could bit. it be the difference maker? Complexity on their own map pick have got nothing to say. Nothing to offer. Yeah. A single round going in their favor. To be fair, all the rounds have come down to a 1v1. I guess that's the takeaway from this. Torshi out long, summoning Guardian from way back in the day. Am tras un cablu pe gata de la Alexandra. Ce faceți, băi, Complexity, când faceți nervi? Now then, how do you like them apples? Oh, give me another one. Broland, they line up straight for him. At that range, it couldn't have been any better. Searching down here, waiting for somebody to walk through. He's been a little bit bored. Torshi's really hogged all the action up at the A-bomb side. JT and Grim should try and get just one more round. Now we do know the T side of overpass is rough, but one will not do. Especially on your own map pick, a failed Molotov really does encapsulate this first half of Complexity, sound cues, and certain death for Grim. Ladies and gentlemen, JT would need the clutch of a lifetime. It's not going to happen. It's 11-1. Absolutely dominated by Mouse Sports. Complexity have got nothing to return. And de ce nu are cameră asta, bă? All of these rounds came down to a 1v1. It just took one going in their favor. They could have been right back into it.
It happens sometimes. It got very unfortunate with the clutches. Cum se vede acum chat. These tight scenarios, but this is Criminal. unfortunate. One of the rare opening kills they've had. Și băi, frate, băi. Hai că să vedem cum merge șansa. Straight out from the bathrooms. Then we just go through the motions, and it's another very one-sided affair here on day 2 of the elimination stage. Well, goes without saying they need his pistol. Merge, merge. Yes, da, nu, dar cred că e cablul la belit. Cred că cablul ăla e prost. Am luat un cablu de la Alexandra și n-ar trebui să fie ok. They have all the experience. They got Cyclone at the back with them. Obviously, Sipnik somewhere back there as well. They should have enough discipline to not get too giddy. I like the hype. I like the energy, but just don't let it boil over to the point where you suddenly throw away the game. Ce zici, scot overpass-ul pe Major? Nu cred că scot overpass-ul. Abia l-are făcut, mi-e greu să cred. On long alone. That's actually a very nice grenade. Sometimes you'll find T's that are just lingering there. They're waiting to get flashed in. So if you throw that grenade down and peek them, it could be a kill. I like this one complexity. Nu o să arate și Ancient oricum, nu cred că se bată mouse stomp, dar joacă toți bine, ești bun și Torzi, și Gimpat ăsta ce runde a avut, și Xertion, și Siuhi, și Brolan, e greu când joacă toți, e greu. Și oricum au avut ghinion complexity, orice 1-1 câștigau, full win, ești de bun. Full win, meciul ăsta. Mamă, 6-2 Mongols, Dumnezeu. Nu știu, vedem ce hărți să fie scoase, depinde, nu știu. Eu zic că Overpass și Inferno sunt protejate momentan, că abia le-au făcut. Și Inferno cred că o să se joace după ce o să mai facă un update 2 la ele, la hartă. Jimbat taking down Elige, Floppy. Come on, Floppy. Needs some help. Come on, Floppy. Headshots looking good right now. 2 bullets left. If he had more, he would have had the kill. I guarantee it. There's not enough, and it will be 12 for Mouse. Oh, this one. Never really got going. You've got to respect the level of skill. Mamă, 13-1 pe harta lor, dar ce baftă mouse ăștia, bă, ce traseu, bă, ce traseu mouse, bă, frate, bă. Prins extatic și complexity, ce, așa traseu. Asta e bine că e meci de 15 minute, că începe Navi mai repede, ce aveți? Plus că ne uităm la Pain cu Mongol, să plângem în partea cealaltă. Mersi GSM cu de gifted-uri și mersi frumos Vali de 10 ron. Scuze, reparam camera pe aici. Da, e nașpa că ești monster, dacă ești monster, este rău, că eu am că trec mai departe, mă aștept să pierde și eu base ceva, nu știu. Picurile merg, dacă bat Navi și Mongols și cu Furia, suntem ok totuși cu 3 picuri, ar putea să ne iasă, dar... I don't know what complexity would have done. Again, it's really worth reminding everyone. You look at the scoreline, that's one thing, but there were so many rounds that were down to 2v2s, 1v1s. They had the economy of the whole time complexity. They just needed that one round to start the landslide, and they could never, ever get it. A boost reveals there's 2 players on that side, so you know that much. Torshi's able to open it up. He's finding a 20-second kill for himself. JT, the next victim. It's Brolan this time. Hold circle alone. Ce bine a început să face Brolan și oricum la echipa asta, mamă, 31 pachete. Hai, reducere, ne vedem harta următoare. Okay, well, it's GG. I'm lost for words here. Unexpected rău, complexitatea chiar sunt bun pe overpass, incredibil, știi ce meci. Ok. Le număr, Halzic, le număr, promit eu că le număr. Le număr pe meciul ăsta, dar, bă, vedeți că... Execute. Nissim, lot to do. Big Usera stands tall, and down goes another. Blitz obscured, blinded. Mă, ce rip, mă. N-am nici măcar un drop frame, m-a picat de la YouTube, nu de la mine. N-am niciun drop frame, nu mi-a picat netul mie, a fost ceva de la YouTube. 9-10, finding himself the double kill. This would be the ace clutch, an impossible task ahead of the Mongolian sniper. They don't need to give him anything. Waiting for the information, they will swing off of the contact of Nissim. That's the conversation they've had. But the problem is he has the bomb. So there's gaps. And immediately they're starting to address that. And then you have Nissim who's low on HP. I understand it's the AWP that he has to tussle with, but now this is quite disjointed. Cow is to cut him off at the pass to make sure that the B play is not possible, but is it to contain or is it to push? So they've got everything covered now.
right? You've got the mid slip, you've got B slip, and you've got ramp by Nissim. But Nissim, admittedly, with low HP, it's kind of a non-issue against an AWP. He'd be dead either way. 9-10. Oh, can't predict the angle. Nissim plays it well, and it's all just conversion off of the multi-kill there. But Pain, this is just damage control at this point. You need both of them in order to have a competitive half into the next. 8 is already quite a haul from the Mongols. And I think Mara, the coach of the Mongols, aware. As we get the highlight package, BO3 and his impact, well, there he is, playing within the smoke flames. There's a great highlight of it. Now, Mara has called a tactical timeout for the final round of play. It's not the finances that are the problem. They have enough to be able to buy. It's not like they go, oh, you drop this, and we'll take this, and we'll have limited flashes. It's how can we make sure that we walk away from this first half with 9? Let's take this timeout, let's use it now, and then that puts us pistol, conversion. If it's a force, great. If it's not, even better. First gun round goes our way, GG. Call it game, pack it up. What will be the finish for the Mongols in the first half? Round number 12 about to get underway. Double AWPs have been a fixture for Pain, not the case for the final round. Insta window lined up and ready. And a bit more of a even spread of the defenses. Towards B, 2 starting window. That allows the float back to A quite quickly. Nissim, I think, has done a very good job of being an aggressive harassment or even just passive moment. So good job from him throughout this one as Util set up towards the A side. Now, it looks like they're trying to fake an A play and then they'll have this mid piece lurk through and mop up. Well, it has caused a rotation. Molly on Nissim forces his smoke out. Feeling pressure. Yeah, most definitely, but not hearing anything. Mid, trundles forward. They're ready for this. They're aware of what's up. Nissim adjusts. Sprays down 1. Mazinho, the first casualty. Senzu rounding the corner into Nissim is possibility. Good trade from BO3. Senzu watching now from the sidelines in our final round of this Pain Gaming pursuit for 4. What is this position? Nice off angle for them because they're not ready, but need to hit the shot. Instead, Blitz will find it 2-on-2, getting across. Great Blitz shot. is dead. A good one through the flames. His vision obscured, but still finds the headshot. Am păi mă, că jucați bine pe teră, mă. Am încredere în BO3. Să vă anunțați că în unitate de fapt cred că prindem final. Bă, chat, ne uităm la finalul aici și după ne mutăm în partea la mouse ca să vedem cine e finalul la harta asta. Că o să fie pauză 15 minute și s-ar putea să termină chiar înainte meciul, depinde dacă eu am Mongols pistoalele, dar oricum ar fi frumos să ne uităm. Ne uităm aici la final și până ne mutăm în partea aia la complex. Deci la NAVI ar putea să înceapă cam într-o oră, chat, știți. Ar putea să înceapă mai devreme de 6 chiar dacă îi bat mouse. Pain Gaming needed that one from Cowes. Frumos, băi, frate, băi. It's a functional half, but it certainly looks like Mongols are in pole position to select or collect their map pick. Now, I'm a little bit worried about Mazinho's performance in the first half and how those echoes will follow through into the second. You can see it here highlighted on your screen. And this isn't to call the kid out. This is to say that he plays over towards the A bomb site. Now, if he gets isolated as the anchor over towards A and continues to have a bit of a man, it's going to be a big issue that Blitz is going to have to call around. Haide, Pain. It was A on the T side. It feels like more than enough to get the job done, and especially if the pistol follows. But, you know, the confidence of Mazinho seems to be in the dirt right now. Another impactful round from BO3. An interesting AWP angle adopted there from NQZ. You can see how it almost all went wrong. I think that was an important one from Cowers, who ended up coming in clutch, understanding the situation. Nice molly, a nice defuse, and a nice round. Yeah, I mean, winning that by going around the world. That's 2 pistols on the CT and the T side for Mongols that have consisted of 5 sets of Kevlar. So they're more than happy to stand and bang. U2 out for Pain in the hands of NQZ. But it is kind of a deviation from the norm. Yeah, we haven't seen teams who tend to get a lot of utility, and if not, Julies, right? You were discussing that yesterday. Boa. Aia veche, a arătat ăsta, a arătat. Gata, e runda noastră. Haide, boa, Nissim, boa. Boa. Lots of bodies in front of them. This is awkward. Blitz, Mazinho, 9-10. It's a full roster rundown as everybody drops. Solid and convincing start to the Mongols. They want to finish this quickly. And now the red carpet's rolled out to do just that. You can see a little discontent there on the ranks of Pain. Yeah, one of the keys, and this was something, you know, that I always used to flirt with as a bit of an idea.
when the money change came through to 1900 in the second if you lose the pistol, was if you don't buy, I know this sounds crazy to a lot of people, but if you don't buy armor on the, this is before the Galil price change too. If you didn't buy armor on the pistol and you just rush like inside on train, for example, and you definitely got the bomb down, right? Then you would have such an awesome second round. Now it's a whole lot more possible with the cheaper Galil, right? As well as obviously the getting that bomb down, the extra cash flow and the money change. But Pain didn't play. What? Did Blitz not have a helmet? Yeah, guys, we are having a little bit of an issue with the HUD, as you can probably tell. And there you go, you fixed it. You didn't need to watch the action of that one. It was a full eco. Don't worry about it. Zine nu are reclamă cu un XB pe tricou, probabil e cum zicea Andu, poate la ei, mă, acolo, în Mongolia, cine știe. Ia să vedem. Haide mă, Pain, 10-4, 13-11 să nu fie chiar așa lejer, adică, na, 13-10 ar fi prea frumos să fie adevărat. Hai, Pain. Când începe Navi și Spirit, dacă bat mouse, cam într-o oră. Ce ocupat, ești Jax, zici că e secretară? Bă, frate, dacă te uiți la live-urile mele, o să vezi săptămâna asta în full numai câte 10 ore, 8 ore, 7 ore. N-am apucat să fac alte chestii și mai sunt și alte chestii pe care le fac și pe care voi nu le vedeți off stream. Și uneori trebuie să mai dau un alt tab, să mă uit pe la calculator la ceva, să mai răspund la niște mesaje, să mai vorbesc la telefon. Încerc să nu, dar n-am ce să fac. Uite, săptămâna viitoare, de exemplu, când o să fie doar best of 3 ori și doar câte 2 pe zi, atunci îmi fac treburile înainte și când intru live, probabil oricum o să mai fie niște mesaje când intru pe live, dar mai chill. Acum primesc date să mai uit de JAXY League, mai niște rapoarte de la mărci, să vedem ce și cum, câte tricouri mai sunt de la din ediție limitată. Mă sună și el să-mi zică de Hustle, trimite poză, fă aia. Hai că mai trebuie să mai facem o chestie și pentru așa și apar multe, ești nebun, dar mă rog, Doamne ajută, să tot fie. Three of them advancing. Nissim gotta hit this shot. And Blitz going down as well. That's going to relieve a lot of the pressure. Still going to lose everything here. La cât joacă Navi? Nu știu, 6, cred. 6, mai devreme de 6 nu cred că încep. 6. Difficult to justify why Mongols would go for that round. 30.000 pe săptămână fac din clan. 30.000 de euro pe săptămână fac din clan. Deci cam 120.000 pe lună și restul stă așa bonus, să dai seama. Vedeți schimbul 1 constant de la cu weekend liber pe perioada nedeterminată undeva la 67.000 de lei și cam mai glumesc. Bă, nu e că, na, sunt perioada, adică perioada asta în care sunt mai multe ore de live, dar sunt și perioade mai chill în care mă reglez cumva, adică n-a fost niciodată constant, adică bă, doar 2-3 ore, 4, 5, 7, 8 sau mereu și 8 ore și pauze în weekend sau așa, adică de obicei weekendurile foarte rar să fie libere, să nu fie ceva, să nu fie un eveniment la Counter sau... Nu mi-aduc aminte ultima oară când am avut un weekend în care să nu am absolut nimic de făcut, să nu fie eveniment la Counter, să nu fie vreo zi de asta de familie, să nu fie... să nu trească să mă duc undeva, nu mi-aduc aminte. De ce nu ți-ai concediu? Păi ce concediu să-mi iau, că te odihnești de bun, că eu lucrez pentru mine, dacă nu lucrez eu, hai că lucrez. Eu fac stream pentru mine. Spune că lucrăm pe stream, că na, e lumea sensibilă în 2024. Cu tricourile, normal, mă, 56.000 de euro de mărci, lejer. Orice mențiune conține și un gram de adevăr, da. Faptul că am niște beneficii din clan, clar. N-am negat niciodată chestia asta. 60.000 de euro. Era bine, nu? Era bine, nu? Până acum mergeam cu rolsul și îl bușeam pe zbir. Îl bușeam pe zbir. Haide, Pain! Dacă iau runda asta aici, 10-6, 10-7. Bă, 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 bă. Bun, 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 bun. Bă, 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 bă. Bine. E bine că l-au omorât pe ăla, las că e bine. Mamă, dar a murit ăla lărcu, a murit lărcu, de ce? Ce faci cu 120.000 de euro până când reușești să te ții din ei? Bă, e greu, bă, frate, e greu, ești nebun, costă mult cherosenul. Au mai și schimbat ăștia acum, vor să pună taxe pe avioane de-astea, dacă ai peste 2-3 avioane private să-ți bage taxe. E greu, frate, e greu, dar na, ce să faci? Încerci. Poți să nu încerci, trebuie să te descurci. Dacă era tap, dacă făceam o etapă săptămână, făceam eu concurs de tier, ești nebun.
Still a 4-round game, sure, but they have to take a save. So it will quickly only become a 3-round game. And then when they go into the next buy round, considering the loss bonus coming into the next, and they're going to be 2,400, they are putting themselves in hot water by not going for saves when a lot of teams would. Senzo in an all-or-nothing position. Techno only getting one. The double could have been the difference maker, but difficult to do with the Famus. And Zinho, a lot to clear. 9-10's attention drawn. Deaths on all front. And Pain, they ain't giving up. Feels a little concerning for the Mongols right now. I know it seems crazy to be saying that with such a lead. Just the way in which they started to concede these rounds. Zinho almost burnt down to a crisp there. I just want to, like, for me, the question is, what's the hurry? Yeah. Right, that's the issue. Like, why not save in that previous retake as a start? In both of the previous retakes. In the 4v whatever, and then the 2v2. Pain, vamos! Nu știu că ai zis vreodată să care ajungi pe la nu știu să fac asta niciodată. Unul la mână, în general, dacă ai spune sume sau ceva de genul, se comentează foarte mult pe baza acestui lucru și nu vreau să intri în discuții sau ceva, adică nu e important, decât îmi face plăcere să fac chestia asta, o să fac. M-am făcut-o atâta timp și fără să fac vreun leu sau fără să fac mai mult de, nu știu, 2-3 milioane, 4 pe lună, poate. Deci încă n-aș fi plătit nici mâncarea. Nu cred că e, adică sunt și multe contracte de care nu pot să vorbesc și n-ar fi ok, adică... No. Why did Liquid pick up skulls and not go for the big Uzera? Well, they got KD into lead. Oh yeah, that's true. This is a mid crunch. Pe ce site pot vedea posibil meciul la Major? Major Spumtimul. Major Spumtimul. Hai pe în runda asta și se joacă meciul. Runda asta se joacă meciul. Hai că mongolezii ăștia sunt... Ce ai? Sparge Big Uzera. Hai Big Uzera. Hai Big Uzera. Hai Big Uzera. Hai că te faci cu Big-ul, îi spargi pe ăștia, mă, mongolezii ăștia. Îi faci cu Big-ul pe mustața aia de flăcăi, omori. Hai Big Uzera. Boa. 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 Man fără Catrin, acum felicitări pentru ceea ce faci din pasiunea noastră, te urmăresc și eu și sunt între puțini care aduc aerul acesta de ce se românesc să se rămâne aceste comunitate, te pup, Andrei. Bă, și eu și că sunteți mulți, bă, care mă susțineți și gen sunteți super smart așa. Mă enervează că uneori nu scrieți chestii, chiar mă enervează, dar înțeleg că poate și dacă eram locul vostru n-aș fi scris și ar fi urmărit din liniște și aș fi susținut din liniște, cum sunt mulți. De fapt, sunt unii care fac 2 ani de membru, nu i-am văzut niciodată să scrie, de exemplu, și scriu odată și zic, mamă, cum are băiatul 2 ani de membru, că nu l-am văzut în viața mea. Hai că sunt multe momente în care mi-aș fi dorit, bă, caraliu, să fie poate comunitatea poate un pic mai vocală, dar îmi dau seama că nu poate să fie comunitatea și smart și vocală, că na, nu poți să le ai pe toate. Deci, prin urmare, chiar sunt foarte fericit. Adică contează foarte mult să dai drumul la un stream, să poți să ai cu cine să vorbești despre multe lucruri, că noi chiar vorbim despre... Ce bulan! After the big Uzera flank. You could just see big Uzera maybe snapping into action while 9-10's feet are just și dacă ai dat cifrele exacte pe care le câștigi, o să găsești pe logic. The low HP of big Uzera and he eventually falls. Oh, what a save. 9-10 continues his form, this time with a game-defining, or I should say map-defining clutch. Oh, it was about to get even worse for the Mongols, but they're saved by 9-10. But maybe only for a moment. Pain, you can reset them. Look at their buy. It's bogus. Bă, e normal, frate, să nu vadă lumea munca depusă. Lumea a înțeles acum și acum a început să aprecieze conținutul. Știi când apreciază lumea conținutul online? Când se apucă ei să-l facă și își dau seama că, bă, nu zic că e cel mai greu lucru posibil, dar să faci un lucru cât de cât bun, bă, nu că neapărat că e cel mai greu lucru, că poate să-ți iasă bine și odată de 2 ori, poate, dar contează să-și urmărești niște chestii, adică trebuie să știi niște lucruri. Repet, nu zic că e neapărat greu, nu e nici ușor, cumva, adică depinde de și de ce fel de persoane ești. Dar în momentul în care te apuci să încerci să faci un clip, un video, un film, un live, o darea și vezi de câte lucruri te lovești, atunci apreciezi parcă un pic mai mult, dar, din nou, e ok, adică nu vreau extra, ultra, mega apreciere sau să înțelegeți că mamă, ce fac eu aici, știi? Încerc să fac treaba cât mai bine și să creezi o atmosferă cât mai ok. Da, uneori mai cu informații, alteori mai cu o întârziere, alteori mai cu o caterincă, alteori mai cu o explicație. N-ai de unde să... Ai cum să le ai pe toate într-o viață de câine. Alb roșu. Atenție, boa. Boa.
Boa. Mă luați lui ăsta AWP-ul, că fac eco 11, 18, 9. Boa! Dacă vrei vorbim de un restaurant din America, ok. Legat de views se uită mulți de pe TV, ca și mine uneori stau în timp să-mi fac să mă uit la orice meci și băi. Bă, nu e vorba că dacă erau ușor toată lumea o făcea, frate. E și o nuanță de noroc cumva în zona asta, adică contează să fii și omul potrivit la locul potrivit un pic. Contează să te și adaptezi, că dacă vă uitați cum arătau streamurile mele acum ceva timp față de ce se întâmplă acum, e o diferență foarte mare, știi? Contează să și înveți să... Eu m-am ferit în principiu să lucrez cu oameni și am ajuns să lucrez cu toți oamenii, să mă arăjeara, adică... Dar mi-am dat seama că mă pot și din liceu, chit că nu-mi plăcea neapărat să am de-a face cu oameni și mă vedeam eu mai rebel și mai ascultam nimeni altul, mai muzică de asta, Breaking Benjamin și mă vedeam eu așa mai umoț. Cumva mi-am dat seama că eram așa, știți cum e elementul neutru în matematică, care poate să interacționeze cu oricine, mi-am dat seama că cumva există chestia asta în mine, faptul că pot să vorbesc cu multe persoane. Dacă așa a fost să fie, uite, poate reușesc să fac ceva ca lumea, să transmit ceva ca lumea prin ceea ce fac. Bă, a ajutat și majorului meu, a ajutat și faptul că EM după a ajuns la NAVI, a ajutat și faptul că s-a lansat un joc nou care e mult mai plăcut din punct de vedere vizual. Ajută tot, ești nebun, orice ajută, crede-mă. Ajută că se fac TikTok-uri pe cu CS-ul, ajută că se joacă lumea, adică sunt multe lucruri care ajută. Toate chestiile astea, toate ajută. Ajută creatorii de conținut care se joacă jocul și care fac live-ul jocul, chit că e acolo sau acolo sau acolo. Ajută tot. Ai pierdut de la element neutru. Și băi. Am avut așa o perioadă de moleală așa, îmi purtam stilul Justin Bieber și mă vedeam full emo. Mă rog, nu cu tăiat pe mâini cu dale, da. Eram așa, mai, na. Poți să-i transmit și mai mele multă sănătate. Mama lui SMT, să știți că are note super bune la matematică și sper să ia bacul. Știu de când mă rugai în clasa 8 să-ți dau corn și lapte. Bă, sincer, nu prea mâncam, ești bun așa mult corn cu lapte, adică ai mei îmi făceau sandwich și corn cu laptele nu foarte rar am mâncat așa, că de obicei ne băteam cu ele. Nu e neapărat cel mai bun lucru de făcut, dar nu prea mâncam că aveam sandwich-uri, adică... Mama a lucrat la Bila, la Carrefour, a lucrat și înainte și la vreo de-asta, ceva, asta de se vindea băcănie sau, știi, și atunci cumva mereu îmi făcea sandwich, era, sau tata. Ca să scot bani din YouTube trebuie să merg la YouTube din America la sediu, dar regele meu. Duci acolo, vorbești cu Zuckerberg și cu Elon și te descurci după, adică nu e chiar așa, da? Intri să faci rezervare, te duci tu cu atenție, o ciocolată africană, nu te duci așa să vorbești, te duci tu să vorbești cu Zuckerberg așa la mișto ăla. Te duci tu cu o ciocolată, cu atenție, o cafea de aia, ceva frumos, un Jacobs de la bun, de la premium. Duci frumos și astea și oameni, chit că, na, au o platformă mare, sunt și oameni și te descurci, ești român, din tată în fiu, trebuie să te descurci. Bă, nu erau așa tari cornurile alea, bă. Adică erau și zile în care erau gunoi, îți dai seama, dar nu erau așa gunoi tot timpul, adică erau și zile în care erau bune. Este la această rundă. He can't really do anything because the vent's not broken. Îl știe pe ăla în casă, cred că îl știu și pe ăla în bază, știu și că e bomba acolo. The bomb needs to be picked up. There is still time for them to win this round, and the util available for NQZ could assist in getting the bomb down. Bă, chiar pe lângă noroc mai e și perseverență, corect, că erau mulți care erau la nivelul lui IME în perioada în care IME era. Adică au fost mulți la fiecare nivel pe care le-a avut IME. Faptul că IME a fost constant mereu. Adică e vorba și de muncă, că sunt mulți care au avut talentul pe care l-a avut IME sau poate chiar... Adică contează foarte mult și chestia asta, e importantă, adică nu e... Oh, dacă trecea ăsta aici era show. Au, smoke-uri, au de alea, e grea rânda. Clar contează și perseverența, adică... Audible is Techno, unknown is Lugs. Jiggle work from Techno. Got good diligent scene to pick themselves up the 12th. Mongols
De asta e Dorian în America, că scoate banii din YouTube. Adică scoate banii din YouTube. Dorian face bani și din contractele de imagine și din muzică și mai multe chestii. Concerte, apariții la evenimente și din YouTube. Nu cred că, adică nu știu dacă, nu știu exact care sunt calculele, nu știu dacă scoate banii pe toate vizualizările din America, dar eu, trebuie să și investești în content, adică e ca și cum aș zice, bă, eu nu iau drepturile la major că poate nu scot banii. Strict din vizualizări, nu cred că o să scot vreodată banii pe care i-am dat la major, strict din vizualizări. Așa că, uite, s-au dat 7000 de gifted-uri, că de-alea, că s-au donat, că mai vine câte un parteneriat, că se uită mai multă lume, că de-alea, dă seama, cumva banii se întorc, dar... We do have Nuke coming up next. Ce să scoate aici, nebun? Adică a mers la sediu YouTube să scoată banii, aia țipit? N-am văzut, frate, vlogul, ce aveți aici, nebun? Unde să știu? Ziceți că oamenii, băi, și voi aveți impresia că eu după 10 ore, ești nebun, mai apuc să văd ceva pe internet. Era Caterinca, bro, bine, băi, frate, e ca și cum... Wow. Ce discuție să pierdeți, de bun, că n-am știam că a fost acolo. Bă, ce răb, ce bulangiu sunt, că n-am apucat eu să văd, ești nebun. Gaming send two towards the palace position initially. Direct. Zinho has a 9-10 help. Here comes the direct approach. The smoke will allow him to elope. 9-10 missing his first. Păi da, mi-a continuat Caterinca cu chestii pe care nu știam. Trying to spam and bait to get 9-10 set up for success. You needed that one, Blitz. It was a messy spray. Lux will punish. Good from Zinho. A good contribution through the smoke, still alive and kicking. Senzu to rotate. This direct approach has been shut down, and they're 2 frags away from doing it. Mongols, Mirage, 1 click away. It's Mazinho that's done the hard work. Cineva a zis că Dorian a fost acolo. Nu era troll asta. Ok, lasă, sunt prost rău. Eu am crezut că a făcut omul ceva pe vlog și că n-am văzut, ești nebun, și că au făcut eu o glumă cu ce a făcut el pe vlog. Un prost rău. Asta este, da? Asta este. Uneori mai trec și pe lângă tine. Ce vreți, bă, chat? Am mintat în 7 părți, ești nebun, că îmi bubuie WhatsApp-ul, mai scuzați-mă. Aia am pierdut-o, n-am ce să fac. Când pierzi, o pierzi, n-ai ce să faci. Ce facem să n-am început aici? Doamne, 1-0 mouse. Scuze. Nici n-ați desenat, adică nici n-ați desenat, ești nebun, nici n-ați desenat. Păi acum 5 minute, în 5 minute mi-au trecut 7000 de gânduri. E chiar așa ușor să te concentrezi mai multe părți. Although the scout from Holzerk, I mean, in the last round there, he got some great headshots with it. Maybe if he could do it again, we could all be convinced. Eu am crezut că a făcut Dorian ceva și că e în America și mă gândeam că și știi ce mai face apă, că n-am apucat să văd, am văzut vreo 2 vloguri, dar n-am văzut pe ultimele 2, de exemplu. Am crezut că s-a întâmplat ceva acolo și că râdeați voi că gen de prost sunt eu că n-am văzut, ca și cum aș fi avut timp să văd, nu ca și cum n-aș fi avut timp, știi? Oboseala și, bineînțeles, vârsta, nu? Aia, n-am fost chiar așa. Am fost 30 de secunde. Am și uitat că i-am zis lui băiatul ăla aici, bun, am uitat total ce ai. Mă gândeam cum i-ar fi să întoarcă pe ăștia, eram total în alt film. Nu s-a mai continuat aia atunci pe moment. S-a dat, e ăla, short-term memory, s-a șters tot. Ai zis tu că vă bucur cu Elon și a legat-o? Ai legat-o de mai băgat la balamă, mâncați și gurata. M-ai nodat pe mine, mi-ai nodat gândurile și creierul. M-ai distrus. M-ai distrus, mâncați și gurata, m-ai distrus. Mi-a scăzut și o stăilo de la gluma asta, stă la asta oricum. Ai veto de la Navi? Nu știu dacă am veto de la Navi. Hai să vedem. Nu, nu e pus încă. Nu e pus încă, deci posibil. Bă, s-ar putea să... Nu e pus încă veto. Asta înseamnă că meciul nu e neapărat pregătit să înceapă. Mă rog, trebuie să vedem, poate se pune la half aici dacă e. Gen la half poate se pune veto, că oricum o să fie pauză, știi, dar... Trebuie să dau mesaj lui Mia să-i zic. Player to put to bed here. He will be removed up early though, and Elise dealt with in due course. It's going to be JT on the flank with the 5-7. Manages to at least get one, and it's Grim with the M4 on the double. Not done just yet. Holzek on the scout as well. If he can isolate down to one versus one, maybe it's got a fighting chance. Zile și zile.
Eu nu am prea ce capui ca fraier. Bă, frate, bă, dar un bully, bă, nu se... Bă, uite asta, printre gândurile astea e vorba și de Jaxyly, că am primit niște date acum și nu pot să le verific acum pe live, trebuie să mă uit când sunt și celelalte evenimente, să mă uit și ce evenimente mai sunt. Am primit niște date când e liberă locația unde putem să facem evenimentul, știi, în București. Doar că dățile încep din iunie, iar în iunie n-aș vrea să fac, pentru că o să fie euro și... o să fie focusul pe euro, adică n-aș vrea să fac atunci concursul în perioada respectivă, mai ales că e și player break-ul, poate... Salut, salut, n-am fost de la mine, am văzut că a picat aici OBS-ul, cred că nu se mai... sau de fapt... Nu dau seama care a fost problema. Dar întâmplat cea la OBS aici, a picat pentru câteva secunde, dar cred eu că se lucrează un pic la YouTube. Cred că mai bagă băieții în chestii. Nu mă, nu m-am plătit netul, ce ai? 2 luni nu mi-l oprește nimeni acum. Că o lună mă lasă să nu-l plătesc. Deci să fac chiar de-aia, plată de-aia automată, dar am uitat. Te pup, Valentin Coca. Te pup. Mersi frumos. Ajaxi Regina, urmăresc pe TV cu toată familia, a fost talentul tău și conduc pe luza navigiană spre win. Vă pup, băi, toată familia lui Mirea Nuțulescu. Știți ce ați putea să faceți? Să vă luați cu toții mărți și de la Navi și de la mine, băi, frate, băi. Aștept și eu raportul de la T-shirt Factory să vedem câte de-alea, câte tricouri mai sunt ediție limitată, să vă zic. They're gonna get him. First kill is no problem. What a scout to take as well. 3 kills in total. Only one responding. Da, cred că o să înceapă mai repede Navi. Ceea ce ziceți, dacă se termină 2-0 aici... Dacă se termină 2-0 aici, Navi începe după harta asta dacă e bat mouse. Dacă se termină 2-0 aici, ne jucăm la clan sau ne uităm la mongolezi? Că ne uităm la mongolezi, nu? Ca să vedem dacă pierd. Că dacă o să fie 2-0 acolo, s-ar putea să fie un pic, s-ar putea să fie 3 gem de pauză, vedem. La mongol ne uităm la mongol mult mai bine. Că la clan am șicat ieri, că ne uităm la mongol, că e mai important, că avem la 0-3 acolo și să stăm... Da, ne uităm la mongols, da. Vedem că dacă se termină și acolo 2-0, putem să dăm un meci la clan. Că s-ar putea să fie pauză, nu-mi dau seama, dar aici pare că începe repede Navi. Adică ar trebui să înceapă Navi, ar putea să înceapă la și mai devreme de 6 la ce se joacă aici. Gândiți-vă că e deja 4-0 și ora 5. Dacă Navi ar putea să înceapă mai devreme de ora 6 chiar, sau la 6 cel târziu. Very comfortable indeed. They've got tons of cash, tons of frags, and 2 more have been picked up. 5 on 3 before I can. Apoi scorul la mongols, când începe a doua hartă mă anunțați. Momentan abia stăra meciul aici. Până la half nu cred că începe. Sau poate aproape de half. Ca să termină repede meciul acolo. Mamă, ce pate ăștia, bă, să mă ajut. Au căzut complexii ăștia, mă, de tot, mă, incredibil. Nu n-a jucat Navi, nu. La ce se vede aici, Navi cred că începe în jur de ora 6, dar trebuie să anunțe și băieții acolo pe grup, mă. Trebuie să anunțe și băieții pe grup acolo, ia să vedem. They are off to such an incredible start right now. Again, I mean, they just cruised their way through overpass. It looks like more of the same at the moment. Where's the breaking for complexity? Is anyone going to step it up? This is the round. This will be indicative as to where we're going with this one. Complexity, yes, take that tactical pause. This has been nothing but a damp squib. Trebuie să vedem ce se întâmplă, chat. Și slab era Gimpat, vedeți că Gimpat ăsta era full power la mouse NXT, dar e normal, bro, că la început era așa bun. Deși n-a fost atât de slab. Fii atent că sare repede. Adică la Gimpat ăsta a fost foarte puțin slab, foarte puțin, adică... El când a venit la mouse, uite, a avut 1-2 evenimente după, uite-l bine, știi, adică nici joacă poziții de megastar, dar a fost așa un pic, uite, prima așa după 1-0-8 e bine, 0-92 ăsta la Colomb și după care, ia uite-l, și ultimele 5 evenimente, adaptarea, n-a ce vrei, adaptarea, n-ai ce să faci. Și gândiți-vă că la el a fost mai ușor adaptarea, de exemplu, decât la IME sau GL, că el a venit o echipă care deja
practic funcționa, să zic, adică aveau corul, mi se pare, nu la momentul respectiv. Torzi, Frozen, Sertion, mi se pare, sau a venit toată cu Suhi. A venit toată cu Suhi? Parcă nu a venit toată cu Suhi, nu? Sau a venit înainte? I was about to say they should be able to smoke him off, but I guess the AK-47 will get the job done anyway. Brolan, incredibil. throwing the grenade there, seeing if Jimmy could get it back again. Toată cu Suhi, da, pana mea, au păstrat corul, era mai ok cumva la ei, știi? A venit Suhi, da, mă. Dar tot a avut 2-3 evenimente și după care a început să dea drumul la brațe. Că na, venise de la tier 2 la tier 1, se joacă altceva. Oricum e bun. Oricum și de la Academia la echipă mare se acumulează. Bă, probabil mă gândesc că se și păstrează oarecum filozofia de la echipă mare, ca și stil de joc, ca și chestii și atunci, na. Dacă jucam Mouse vs stacul de ieri al vostru nu l-au rudă pe Ancient. Da, mă, ce ai? Bă, ce s-a jucat ieri pe Ancient? Un counter de manual, ar trebui studiat meciul ăla, ești bun. Dacă se fac o dată ore de counter și o să ajung să predau counter la vreo liceu, vreo facultate, vreo dara, îi iau meciul ăla și te explic, uite așa câștigi Champions League cu 4 bucăți de lemn. Și Zidane. Așa ești nebun. Mă rog, 4 bucăți de lemn și donks. They know he's there. Flash goes in. They have to turn. Removes the crosshair and the advantage. Olzak, Brian more than aware that he's in there. Nice little HE as well. Doesn't he connected that, he gets the kill, but bă, nici dacă să mai țin complexity, că mi se pare că oamenii n-au vrut. N-ai cum să pierzi 13-1 pe harta ta și acum să fie 7-0 aproape. Se pare că nu-și doresc să câștige complexity ăștia, jur. Am ca Nexus Burger, bă, n-am căciat la burgeria Cotroceni, că e cam departe de ei, nu prea am mai mâncat în Cotroceni de foarte mult timp. Ultimele des când am mâncat în Cotroceni a fost când am fost la service acolo la Samsung și îmi schimbau ba spatele, ba camera, ba alea și că dura reparația o oră, mă duceam și băgam la restaurant. Nu prea am mâncat acolo, dar am schimb foarte bun. Adică toată lumea care a mâncat, am schimb bun la burgeria Cotroceni. Și am zis că să fac și ceva reclamă pe TikTok, dar na. N-am mâncat niciodată. Nu e neapărat în zona în care mă mai merg eu sau așa, știi? Și în general nu caut să, adică dacă ești în oraș, nu caut neapărat să mănânc burgeri. Dar cred că e un burger bun, adică pare bun la ce am văzut de acolo. Credeți că s-au pus băieții la 3-1-3-2 singuri și fac manevră singuri? Nu știu. E super bun, da, și mie mi se pare că ingredientele bune și quality și eu îl cunosc, bă. Băiatul ăla de are burgeria Crotoceni. E băiatul ăla de era pe chat și avea username-ul Loganul fără aer condiționat al lui Jaxy. Și după și-a pus Audi A4 S-Line al lui Jaxy. Și nu știu dacă și-a mai schimbat acum. El are, mă rog, familia lui cum ar veni are afacerea aia. Și mi-a povestit gen ce face pe acolo, cum ia carnea, cum pregătesc, cum amestecă, cum alea, adică la modul, mi-a explicat, mi-a zis, bă, chiar e foarte bun, când vrei vreodată vii, nu știu, și am zis, bă, da, dar n-am ajuns, na. Crotoceni. Ce se începe mongol sau ok, punem acolo scor. O că e pauză la mongolezi, ce ai? I-au luat prima dată pauză momentan. Simone Fiore vine la Navi, da, a zis că revine la Navi, dar nu știu ce face că el, cred că se așteaptă să înceapă la 7, dar nu o să înceapă niciodată la 7 la ce se joacă aici. Now, if you are just joining us and thinking, it's just the first map, it's whatever, this is exactly what happened on Overpass. They got 13-1, and although the rounds were closer than this, kind of similar atmosphere, difficult to really churn things into action whatsoever. It does also feel like Cobium when you have to say. Ar trebui că zilele astea așa un pic nu l-am zăpăcit cu mesaj și aseară. Ok, dau mesaj înainte, succes cu așa, cum dau în general, am scris și lui Volt, am scris și lui Regali și cu Adam că n-am știut, am mesaj succes înainte de meci și un mesaj după așa un pic gen un small talk și haha, ihi, o chestie, adică nu l-am luat la discuții cea. De obicei mai vorbesc cu el când vine acasă, nu zăpăcesc la concursuri.
Simple nu se știe ce se va întâmpla cu Simple. I-a expirat contractul la Falcons, am zis că Falcons se lea pe Dupri. Deci probabil Simple n-a vrut să rămână acolo sau nu l-au vrut ei pe Simple, nu știu exact care e faza. Și trebuie să vedem ce se va întâmpla. Zice foarte complexity e gen cum ar veni în memoria celor, spunea ceva, în memoria celor care nu mai sunt printre noi sau nu știu ce zise ăla de la, n-am apucat să citesc exact. A cumpărat iar Jason Blake, ăla care a avut complexity, a recumpărat complexity sau o parte din complexity și cumva au făcut tricoul ăsta în memoria celor care poate au fost fondatori sau chestii de asta, nu știu. Bă, ce-s bagurile astea, bă, frate, bă? Soaking his feet in the river. It's very serene, very peaceful, but down here. Deci voi nu înțelegeți că pică live-ul în condițiile în care practic doar mi-apare că nu mai primește YouTube-ul pachete, știi, acolo la... Da, eu văd live-ul, văd chat-ul, văd că spamați, eu văd meciul nu se întrerupe, adică practic nu știu ce se întâmplă. E, de la cablu nu e. Can't really justify the hands of your complexity. You need to keep your own money reserves high. There we have it. Let's have a look and see how somber of an atmosphere we've got on the complexity side, but that's more like it. They need to be posting 3 or 4 rounds. That's all we need here. It's still a competitive map. It's not a great start, but far from over. Yeah, you're right. I mean, there is a way to save this half. If they turn it on now and just can replicate that form, yeah. We're onto something, but as mentioned, there's still a couple more buys here from our sports. Yeah, but we don't want to be dreaming, man. We want to. They have to prove it. Am spirit și mouse la 3-0, Crazy Pick'ems. Ce mă, că ești bine tu acolo. Ești bine la... Își mai prostați, camera pică. Lasă-mă, frate, să pice și Spirit, nu? Da, nu e mă, ce, camera mai pica pe live, n-are, nu. Bă, se mai întâmplă, o frate, aici, nu există, v-am zis, nu există perfecțiune, adică nu... Sunt live-uri într-adevăr care nu se întâmplă nimic, dar nu contează, important e că suntem aici și putem uita la meci, că mai pică o cameră, uite, m-am dus, am schimbat direct de la Alexandra, am luat al cablu și a mers. A rezolvat imediat situația, n-am mai picat de atunci, deci ceva a fost de la cablul ăla. Dacă joacă NAVI după harta asta, dacă la ce se întâmplă aici după harta asta pare că joacă NAVI, nu știu, să vedem, aștept că nu văd, eu mai dau refresh aici pe grup să văd dacă anunțe exact, dacă văd veto-ul, dacă ceva, știi? Uite, a întrebat cineva cu 2 minute de veto pentru următoarea hartă și nu s-a făcut. Asta înseamnă, părerea mea, că dacă Mousepad acum, s-ar putea să fie pauză mai mare, gen să fie pauză până la 6:30 la NAVI. Nu știu, când aflu ora și scrie pe grup acolo, o pun pe ecran, pun și story și pun și anunț pe grup, ca să știe toată lumea, bine? Dar la ce arată aici, NAVI e clar că nu se joace la 7, mai devreme de ora 7, ceea ce e foarte bine. Ajung și la ziua lui Zăsami. Mă, ce ești tu de mas pe Alexandra, logic. Când nu o să știe niciodată și nu se va aștepta. Sper. Acum... Ce 6:30, 7, bă, că la 6:30 până la 7 poate joace o hartă, adică... Ai de unde să știi? La ce s-a jucat aici, hărți de 20 de minute... Nu vezi ce-i bat mouse ăștia, șez. Ai auzit ce a zis Sphinx pe HLTV de Zivu? N-am apucat să citesc, nu? Da, ne uităm la mongolezi până atunci, oricum, ce ai? Am pus mesajul acolo și nu prea apare stricul de oriunde, nu prea vede stricul de oriunde. Dar știi ceva? N-are nimic, frate. Uitați de cel mai tare mărci pe care astăzi nu l-am pe mine, dar l-am avut ieri, alaltăieri și răspoieri. În cazul în care n-ați uitat să... Să merg la mări mărci să plece o comandă. Vreau să aștept să primesc raportul, să vedem câte de-alea de ediție limitată mai sunt. Câte tricouri ediție limitată, să vă zic exact, dar nu știu exact, nu vine raport. Atâta timp cât sunt pe site, încă mai sunt, cred că, disponibile, dar au zis câteva persoane că și-au luat, deci chiar sunt curios câte mai sunt. He was not feeling well, so I told him to support me fully. Ok. Și i-a spart, ești nebun, ce ai? De ce oare nu se simte Zivu? Poate a mâncat un burger sau a mâncat o baghetă cu usturoi? Nu merge unii pentru complexity, n-ai nici șansă.
Dacă bate Furia și Mongols, se joacă G2 și Phase la 1-2. Furia și Mongols. Păi da, dar cred că depinde și la Navi, mă, ce se întâmplă. Havok. Holzerk is covering the entrance into A from CT spawn, so even he is going to be fairly close for the rotation on B. I mean, this setup could be very, very powerful for complexity. And now they're even... Ai 3600 persoane care se uită și doar 3000 de like-uri. Da, mă, pentru că nu toată lumea e abonată. Nu toată lumea e abonată aici. Adică sunt persoane care nu sunt abonate, sunt persoane care nu vor să dea like au playlist-uri cu muzică sau cu manele, sunt persoane care nu sunt abonate, dar se uită din umbră, sunt persoane care sunt abonate, dar nu mă halesc, sunt persoane care au uitat, sunt persoane care au intrat prea puțin și poate n-au apucat să dea like. Da, sunt multe motive pentru care oamenii nu dau like. Unii care cred că dacă dau like îmi bagă bani în buzunar și atunci, na, unii nu realizează că mă ajută chestia asta. Fiecare, na. Dacă zic prea mult de like, încep băieții că iar încep, bă, cercetorule. Nice move from Grim quickly, and he knows he can't stick and fight there. He has to help his teammates open up the bomb side. Nu e, mă, nu merge nimic. Nu merge nimic pentru comptase. Chiar 13-1, 13-1. Iubează treaba asta cu WhatsApp, dar nu te halesc. Păi și pe Instagram sunt oameni care nu mă halesc și mă urmăresc. Doar să mai un pic de hate, să mai alea și ce zic, adică... Na, nu știu cum funcționează logica asta. Da. Na. Oricum important e, mai important decât tot ce like e faptul că vă uitați la live, adică e mai important asta decât orice like. Dar ajută și like-ul că lumea aprobă practic un conținut și zice, bă, uite, e bun ăsta, like și așa, cu atât se duce mai departe. Și bineînțeles și dacă se uită lumea, că se strânge mai multe persoane și atunci se recomandă lumea mai departe. Și mă rog, nu știu dacă funcționează chestia aia cu tap-tap-ul ăla de... Au băgat ei inima aia, că nu știu dacă contează dacă apăsați pe aia pe acolo, că a zis că e o inimă în chat acum. Apare și pe calculator și pe telefon, nu știu dacă apare, nu mai țin exact. Nu știu dacă face vreo diferența aia, nu am insistat neapărat. Amă, dar n-aveți voie să pierdeți 13-1 complexity. Am avut și noi ăstea. S-a căgat mouse pe aia, na. Between Mouse and Complexity. I feel like a lot of the kills for Complexity are long spray downs for the M41s, and this is what happens for Mouse. You just get deleted. Right. Half the kills here. Morgeana ne-au strâns mouse ăștia. Cum au zis la 2-0 ăștia, i-au bătut pe Eternal Fire și pe Pain. Traseu pe spate Complexity, ești nebun. Eternal Fire și Pain. Și în loc să pici o echipă mai bună, gen un G2, un face cu mouse, să-i bată ca să avem și noi un pic. Vitality, dacă picau Vitality cu mouse și vă era tank. Chat, v-am mai întrebat, dar vă mai întreb. Vine ceva de aici la Hustle? Că o să avem acolo mare meet and greet la Hustle, cred că pe 26 sâmbătă ar trebui să fie, sau nu știu un pic, că 26 aprilie. Apare în Hustle e cum ar veni un fel de beach please mai mic, că sunt... Adică prima dată am crezut că e JAXYYYTV gen festivalul și pe când am văzut afișa am zis, bă, așa ești nebun, că nu e chiar așa, salut tank. Da, așa că nu e chiar așa, ești nebun. Nu, la Hustle Festival, la Costinești. They're going to be rotating and scrambling, and yeah, Shui's going to lock them out. He could single-handedly win this round for them. He knows S-a despicat de la Imperial. No one's in towards cave, Anders. And they get into the bomb towards B. Într-o săptămână reușesc 4 ani de când am membru bun și spor. Te pupe, dar să rămână, mersi frumos. Mergem în copia ca să-l ținem pe ei pe scenă. Any tips for the playoffs? Bă, e scumpă țara, e frig, îmbrăcați-vă ca lumea. Nu luați taxi sau Uber, mergeți cu transportul în comun și în rest, na, enjoy, adică... Cum nu am membru, am level 10 pe Anc. Ai auzit pe doar ce ai zis Adinauri? 47 de luni are mâncați și doar. Ai între 12 și 24. Manager fals.
Nu e jale doar că înainte se făcea, hustle-ul ăsta se făcea iarna înainte și acum se face, am înțeles. Era singurul festival de trap de iarnă. Vezi că chiar sunt artiști marfă, sper să prind și în ziua în care vin eu să cânte cineva ca lumea. Nu știu, un CTC, un... Mamă, chiar și la Cedric aș merge sincer și nu am ascultat niciodată live. Nu știu dacă au anunțat programul la hustle, n-am văzut, nu cred. Adică ar trebui cumva, că e mai o lună, dar nu știu exact când o să... N-am văzut o video, nu știu. Când o să fie programul, îți dai seama că o să cred că anunței pe Instagram. Se făcea la Zuga înainte, acum la Costiniști, în perioada în care era Beach Please? Ah, ok. Păi da, practic Beach Please-ul practic e, na, oarecum fostul Beach Please și Beach Please-ul a devenit mai internațional, mai asta. Alo frate, nu aveam căști, ne vedem diseară? Da. Bine, eu o să vin după ce joacă Navi. O să vin după ce joacă Navi și dacă se mai joacă în partea altă, la cine mai joacă acolo? La Furia cu băieții? Aia e sal. După Navi m-am dus. Pentru meet and greet merge cu bilet standard? Nu, bilet standard cred că la meet and greet. Nu mi-a zis nimic că și le dă alte chestii. Nu. Bilet standard și o să anunț, dai seama, o să pun un TikTok ceva, vă anunț pe story. Ora la care o să fie, dar o să știe oricum înainte, că i-am bine să-mi zică de la început ca să anunț, să știe lumea când ce și cum. Cred că o să fie undeva pe zi, mă gândesc, în principiu, nu seara, când o să fie artiști, adică... Da, ne uităm, dar trebuie să... Ne uităm, vedem. Dacă mai vine cineva la Major, poate facem cumva să ne vedem. Bă, dacă sunteți la Major și faceți la Major, mai scrieți pe chat pe aici, mai întrebați, mai alea, adică... Na. Părere de ce a reușit și el să aducă la Beach Please? Bă, mi se pare tare. Adică mi se pare artiști buni care nu cred că au mai venit neapărat în România. Repet, nu e neapărat pe ce ascult eu, că ascult niște Travis Scott foarte așa, nu sunt atât de into English trap, da, sau American trap sau ce așa, dar se pare tare, ce e, chiar e tare. L-a trecut pe Teozeicul l-a trecut, n-are mă nimic. N-are nimic. Calin, mersi frumos, ZDX, mersi frumos. Asta l-a fost creat în Bisa de un băiat pe nume Robert Muntiu. Avea un VR Rom și a dat TP pe bilet VIP și alte beneficii și a făcut grupa de bani. Nu știu, nu cunosc aceste lucruri. Asta cred că mă la primele ediții, din câte am înțeles oricum la orice festival, la primele ediții. Direct ascult manele, ascult și manele logic. Ce ai? Exertion with a double kill. It looks like it's more than enough. At least they know exactly where he is. Thankfully, doesn't take any damage on the spam, and we're going to need a world-class clutch, one that cannot be delivered. Smothered on the bomb site. Ziceai că pe aici trebuie să fie mai strâns și nu e mai strâns, frate. Au luat o rundă acolo, lol. Aici deja au luat două. I would love to see that from Grim's point of view. Actually, in person, there must have been a moment of confusion where it's like, wait, which team am I on right now? Ce, nu e mai strâns sau ce? Lol. Terminați-vă mă ăștia care, nu știu, bă, ăștia care știți că n-a fost mai strâns meciul ăsta, nu știți despre ce vorbiți. De la 13 la 13 e diferență enormă, ești nebun. Hai să vedem ce zic ăștia pe grup aici. Haide mă. Complexity never able to show up for this game, never allowed to. On the opening map, it was Torshi tearing them limb from limb, and on the second. Da, nu știu ce se întâmplă momentan, nu s-a pus veto, deci cred că o să fie pauză ca lumea. Să vedem. Eu zic, eu estimez că începe la 6:30 Navi, sincer. Nu cred că începe la 6, adică mi-ar plăcea să înceapă la 6, deși nu știu ce schedule au, cum, na, habar n-am. Ce crezi despre schimbarea de content la Mike aici? Dacă vreau să plixești de live-uri, avea curaj să faci ceva similar, gen să începi ceva de la zero? Bă, nu știu ce să zic acum, depinde de... Adică... Eu undeva... Să ajung în zona în care... E gaules, adică nu neapărat ca viewership sau ceva, dar să fac chestia asta mai mult, că mi-mi place să mă la cantar, adică nu... N-are cum să dai că să te uiți la cea 8 ore dacă nu-ți place. Incredibil oricum.
Incredibil ce bătaie l-au tras. Wow. Incredibil. Incredibil. Oh dear, little late on that. It's a one-on-one Lux to plant. Așteptăm să vedem. Deci giveaway-ul zilnic e pe story-cea, dar nu uitați, aștept aici să vedem. Deci chat au scris acum pe la Navi cu Spirit, mai devreme de 18:30 nu încep. Because this was an awful load of damage. You got to stand and give a bit of a golf clap for Pain with how much they were able to milk out of this round. Da, de acum într-o oră, chat. Deci ne uităm la harta asta și începe Navi, bine? Ne uităm la harta asta și probabil o să înceapă Navi după. Haide Pain Gaming, băi! Păi stai să ne uităm aici, că dacă îi ba repede mongols pe ăștia și ne bagă la balamug. E harta lui Pain asta oricum, calmați-vă un pic. Calmați-vă, bo, am intrat cu norocul, fiți atenți. Am intrat cu norocul, calmați-vă. Boa, caralho, boa! Breaking them. This is a double potentially. This is definitely looking, not so doubly anymore. It is Biguzero moonwalks into the spray. A third would have changed the whole dynamic. Instead it's Nissim proactive. Comes out squeak. In a row? I don't think so. Rizzinho. Boa, caralho, boa. Impact from Nissim. I've been really enjoyed watching his 71 de puncte pe Torzi. Ia să mă știu cât am luat pe Sertion. Deci aici sunt rău că momentan sunt phase rău, dar aici aș putea să iau puncte, că încă sunt echipele în concurs. Aici, la mine în liga ar trebui să fiu bine, Xertion 86 de puncte, dar mă moară phase aici, uite, dacă nu pierdeam phase, uite și tu 86 pe Xertion și 65 pe Jim până acum, bine rău. Bine rău de tot. Am simțit pe Xertion ăsta. Boa, caralho, boa! Haide, măi! Știi ce înseamnă boa în limba braziliană? That's horrible. Flash in the back. Yeah, that doesn't feel good. I mean, it's some info. How many did he see? Yeah, well, where there's smoke, there's fire, and where there's an eco USP, there's probably more. What are you meant to do, 9-10? Nu e, mă, nu e șarpele, e în portugheză, de-aia strig boa aici, nebun, ce ai? Crezi că vă strigam șarpele pe aici? În portugheză, nu în braziliană, în portugheză. Poate e ceva din dialectul lor, că ei vorbesc portugheza braziliană, vorbesc ei. Bun, bine, ok. Don't go up. Okay, touche. But I don't think it has okay. huge ramifications within the round as Nissim eventually controls boa, e bine, ești nebun. Boa. Boa, caralho, boa. Haide, Pain. Hai, Pain, faci un gol. Faci un gol. Techno and Blitz off to a good start so far on Nuke, 7 apiece. Didix, mersi de follow. The two of them. Chat, nu uitați că duminică ne vedem la Gaming Marathon. Deci duminică începem mai devreme, nu începem la 1:30. Începem la 1:45, că nu se mai... Începem la... Duminică începem la 12:45 să ne jucăm un meci cu fetele din comunitate. Deci dacă sunt fete aici pe chat, să fie pe live la 12:45 duminică. O să iau 4 fete din chat și pe cine o să selecționez să câștige tastatură de la Logitech și să ne jucăm un meci. Să ne jucăm un meci. Acum să vedem dacă îl și câștigăm. Depinde de cine dăm pe matchmaking. Dacă câștigă Pain, trebuie să bată Furia și Navi ca să avem șanse la pichem. Da, pana mea. Măcar să bată Furia și tot e bine și un pichem. Dar după, dacă bat doar Furia, ar fi bine să bată măcar, măcar Furia și Navi ar fi bine. Adică măcar din... Noi avem acum șansa la 3 pichemuri azi. Din astea 3 măcar să iasă 2 să avem șanse, sincer. Că la alea de la Advanced 3 păcălim, dar dacă nu ți este un 3-0 sau un 0-3 și un 3-0 și un 0-3 sau 2 din astea e greu. No, I think I'm good. Dar în loc să zici până numele Danila, nu merge. Nu merge.
Dacă nu am microfon pot veni? Nu merge. Boa înseamnă bun, dacă zici boa, care înseamnă la naiba? Ah. Ok. On the T side, going for a quick one, and QC down to the blitz. M4 Tech, no one to miss him, and immediately this round has thrown them into disarray. They took the timeout to discuss this, Mongols. Maybe it was a little bit more regarding the buy. An AWP for 9-10. O la internet cafe dacă e cu mama și o pun să vorbească cu tine, ok. Vedem, s-ar putea să fie G2 cu Face, vedem în funcție de rezultate. So everybody has something to work with, and 2 kills immediately from the heavier hitters that we just discussed. Techno and Blitz both profiting as Da, începe NAVI mai devreme, la 18:30. Still with 3 alive, have a bit of space over towards Yard, thanks to Big Yazira. In the cutout behind main. If he tries to go down secret, we'll have to contend with 9-10's AWP. If he tries to go in towards main, we'll have to deal with Blitz playing red pole. The util to be lined and lobbed. Big Yazira able to punch out his own smoke. Now, does he want to use it to cross secret? No, it's all a fake. It hasn't drawn anything because of the setup that we just highlighted. Right. Zinho has rotated back. He didn't need to give up this space, but it's all good if he does, because if they drop low, the AWP's down there. Yeah, okay, so if anything, he's just there as an alert. He doesn't have to commit to this, but he does go wide into the two of them. And so the ramp player's gone. Big Uzera, however, is an interesting component in all this, because he had a chance. Puts Blitz low. If he goes any further, Techno's got his number. 9-10. Oh, opens the doors. They're going for the plant. It's covered by Lux. There's a round here. There is a round taking shape. I don't see a kit. Și eu am mutat pe Pain în ultimul minut cu mongolezii, dacă... Da, eu zic că poate să întoarcă Pain mai aici. Instead, it's Senzu to isolate Jules. No, it's not. It's Cowes. Good for it. Now the back to turn. The distraction's good. This is Lux's round. Ce le faci, Lux? Boa! Bam, caralho, boa! Very well done indeed. You didn't think that Mazzino rotation was going to cost them an awful lot, but it did. Steps out, sees 2. Info's there. I don't think he was bullied in that scenario, but maybe just giving up too much ground. They still had everything covered, even when the smoke wall came up. 9-10 had it with the AWP. Blitz had the crawl in towards main. They still had 2 towards top. It's Lux who comes up clutch. Oh, his face. Yeah, just, oh no. Watching that one, it's like car crash television. You can't look away. Because of the ramification, Hai, Brazil. Key to see when that one stings. Hai, Brazil. Yeah, I mean, that changes the whole dynamic, and I'm just pushing P here. Haide, băi, tata, băi. It means keeping it real, Chad. You know, and oricum ești la clan sau ne uităm la Mongolia? Ne uităm la Mongolia, bă, ce e că e important aici, trebuie să ne iasă pichemul, tată. Trebuie să ne iasă pichemul. The originator. Youth of today. Yeah. Trebuie să ne iasă pichemul. Well, they are back to viral house, nu știu. And Mongols on their last eco were prepared with 4. This time it's just 2. Techno and Blitz, 5-7s. They pack a punch. Yeah, it's a good angle for it, but there's so many of them. Unless you get the first one cleanly, which you didn't. Oh, empty-handed. That feels a little rough. Iartă-mă întârzierea ce a făcut NAVI. Salut, să spunem că ai fi întârziat pe live și din motive absolut personale nu ai putut intra până acum pe live. Ceea ce este foarte, foarte understandable și te înțeles având în vedere că este o zi de vineri și probabil ți-ai terminat jobul, munca sau, na, ce mai faci tu, școala vieții, liceu, facultate, școala generală, grădiniță, crește și alte lucruri. Și să spunem că ai intrat acum pe ecran și te-ai uitat cu ochii tăi de orice culoare ar fi pe ecran. N-ai putea să vezi oare pe mijlocul ecranului că scrie NAVI vs Spirit 18:30, care, după un calcul foarte grele și o logică foarte dificil de înțeles, ar fi în 55 de minute, nu? Da, nu știu, cred că scrie pe ecran, frate, că începe în 55 de minute. What do you make of those mainstream results today? It's been Stomp City. Yeah. Îți am zis să fie stream-ul delay de o oră sau chestii? Nu. E live, cu delay-ul pe live e 3 secunde. Nu există, nu. Your entire job. Yeah, but if I just give it on the rounds that are happening in front of me, okay, you're less susceptible to other people's opinions. If I tell you what I think about complexity, yeah, other people would not like that. Ah, credeți că 18, 2 puncte 30 cotă la pari. Ah, ok, băi, frate, băi. They live vicariously through the team they've decided to support. Precisely. Okay.
So I just stay away from. But that's okay. Yarime versus Donk, da. It encourages them to be excited about the Bă, results. bun asta cu timerul, ești nebun. Bun asta cu timerul. Am mai pus de mult un timer, no joke. N-am mai pus de mult un timer, merge. Haide, boa. Hai runda asta. Boa. Boa. Taken down there. It was Blitz that dinked him, but it's a round changer. Hey, that's the problem. Mazinho's aggression. You can see that's really lit a fire beneath him. Going aggressive ramp gives him the man advantage. Big Uzera noted it's Lux, this unknown entity, coming back around lobby. Techno should be a dead man. He's not even holding this, not even considering this. Oh, any discipline here? No, takes the shot, expecting Mazinho to be close towards Secret. It's a good read, excuse me, Secret, squeaky. Nu, Big Uzera, cum ratezi asta? Mamă, Big Uzera, mă. Fine, good work from Lux. Has he really got another one in him? He's had a multi-kill. He was part of that clutch in the 2v4. And now a battle of wits with Senzu. Last seen Heaven. He got those kills from Se vede, frate, așa? Just make a step. Senzu deleted. What are we doing? Boa! The Brazilians are clutching up big time on their map. Mereu am crezut în pain brazilienii mei. Vamos, Brasil! Bravo, Brasil! You said you'd do it for Counter-Strike. Why is he making any noise? That's a great Fă-l puțin mai mare? Oh, ok. And he still knew the bomb was there. There's 40 seconds and you've seen the bomb, so you let go of walk. It's inexplicable. I can't explain that. No? I cannot explain that. Not for the life of me. Because he was looking Heaven until you made a step. Like, he genuinely had no idea where you were. That's free information. Yeah, in a 1v1. Why? I don't know. Oh. And it's interesting that Pain have taken a timeout. It's almost like it just lets Mongols stew in that negative marinade. Yeah, and look at the head tilt. It's the left head tilt from Blitz. Oh, you never want a left head tilt. The left's the bad, the right's the good. Dude, he has 17 HP for this whole thing. He should never have won this round. Unbelievable clutch, sure, but it's a drop of the ball. Look at him go. Yeah, understandably. These had clutches in back-to-back rounds. Well, back-to-back rifle rounds. Yeah, Lux. Keep your eyes on this guy, Lucas Menegini. 21 years of age. Well, Pain, they don't want to go home just yet. They want to push the issue to the third. Going to be an M4 in the hands of Senzu. Let's see if he can right the wrongs of the previous, because that was rubbish, really. 5T rounds already sounds great, doesn't it? Never mind the likelihood of a lot more, given the bite. Well, Senzu's taking the M4 over towards ramp in combination with Mazinho. Deagle getting spammed off from 910, so alerting Pain to what they probably already knew, the type of buy that they were up against. They're just sitting back and waiting for any overextensions, which at this moment I would say is fair. Yeah, considering what they've been up against recently. Here they come. Nice flight path from Cowes, ready for the hub fight, pushing in. Nice work from the 5-7, and with 910's Deagle hitting a shot. It was threatening, it was, but the bomb now goes down. Zinho heard on Heaven. Blitz unable to contribute up the vent. So really, it is eyes on Senzu. Maybe the timing of this. Yeah, he's going to be spotted by Big Uzera. Nissim holding as well. This is locked down. There's no way in for the Mongols. Ce producție faci, Jaxy, mâncați și cura ta? Ce producție, ești nebun? Ce producție faci, Jaxy, mâncați și cura ta? Down goes Blitz eventually. Had a chance onto another. Cowes will take him down, and that is now decent amount of rounds for this T side. 6 so far. You'd take 6, wouldn't you? Never mind the 2 more that are available. Especially when you're down a map. Yeah. Right? You'd buy their arm off for this. So fantastic work from the Brazilians. Loving their tenacity, loving the fight, loving the clutches. Ooh. Punish mistakes, indeed. Mongols, look at their openings. 3, 4, 5, 6. Ce producție faci, Jax? And 4 rounds to show for it on the CT side. Well, when they overextend the way they have, or they just play these rounds like they've looking lost. Timpul trece, tu nu-mi treci. Opening kills, 4 rounds. Vamos pain. Oricum cred că... Nu știu ce să zic, să vedem. Well, that's going to keep the AWPer busy, but... Cea 3500 de like-uri pentru producția asta profesională. O, frate, trebuie să recunoașteți că producția de un angajament rar. Out with the smoke. Yeah, okay, they're testing Mazinho. He's got a nice little jiggle incendiary defense. Oh no, he's gone down empty-handed. Chad, the ramp is lost.
It puts you into a real dire strait for the remaining 4. Nuke has really not been the friend of Mongols throughout their major campaign. I think I was reading the results earlier. Against any half-decent team, they have just been Navi se joacă în clan. Ce le-ar fi invidios? Mi-am mai scris să îl ajut cu una alta, dar nu pot chiar așa un pic să dau toate secretele astea mici. Ai văzut cum stă Nisim la monitor? Nu, n-am stat pentru. E bine rău oricum, Pain. Boa, caralho, boa. BOZERA just IGL and staring at the wall while he waits. Hearing rotations as well, so he's heard the scope at 9-10. Oh, too easy. I thought he did. Yeah, Cowes down 9-10, racks up the double himself. He even spotted the bomb. That's plenty. Salut când mare domnul meci, salut. După cum se poate observa pe ecran, în 47 de minute și 32 de secunde as we speak. Hai, Lux. Hai, Lux. Is there? Zenzu calls the bluff on the plant. Now he's in a real problem. Fake blitz. Have a look. You're not going to hit the shot. No hope here. Good work. Good restraint from the Mongols. They'll convert off of 9-10's double. But Sunt bloc face de la turul de foc eter. Iau la trasturi și de-au cocoșat. Ce ai? Yeah, with only 2 staying alive, it's still going to be touch and go for the buyer. They're going to have to drop the guns to make the purchases work. Mazinho might be up a river with an MP9 or a FAMAS again. But 9-10 getting a lot, even though I thought that BOZERA would have heard the scope as 9-10 was making his way in from main. Nu mă dădeți-vă că știu producția, mai fac producția și mai mișto. And a good info play from Blitz to confirm things. Again, it is Techno and Blitz, double digits, 11 apiece. Run boost! Oh! Would have been Specky. Blitz has got to get out of there. Not before he throws in a nade. Little shy of the mark. Nissim's taking another opening duel. Feel like this guy's really coming into his own here. He has. 13 frags. Been a problem for the Mongols across both maps. A reaggress or just a investigation? 9-10 to Gata, frate. Well, that molly's great. Frumos. It's led to Cowes being caught. Good work from the orb. Sandy cu 2 lei 99. Te pup, mersi frumos de primul super chat, Sandy. Blitz down the Ven is the man I would want to respond to the lower gap. Right. It's up to BOZERA on this clears. Oh, that's a headshot. BOZERA. Mamă, 7500 e tank, ești nebun. 7500 e tank. Oh, gata. BOZERA, mă, regele, mă. BOZERA. It's on the back of NQZ. Zenzu has lobby. Lux clearing out the top site. They've traded places. Mersi frumos, Jaxi, de donație. Saying the site is clear is a very clear indication that Zenzu's still in lobby. There he goes, big from big. Triple kill from the interviul meu, dacă e ăla care e filmat pe calea victoriei, l-am văzut. Dacă e altul, ne uităm la el. Dacă e altul, ne uităm la el după harta asta, dar cred că era de pe calea victoriei, de l-am văzut deja. Am uitat ieri ăla de 11 minute. And one tap to the side of their head. Lux closes it down. Pain have got themselves a heavy advantage on their map pick. Salut, Sandy, scrie pe ecran, frate. Mersi frumos de donație. Ăla e, l-am uitat ieri, l-am uitat, l-am comentat, l-am făcut procese etape pe interviul ăla. Cam cald azi, bă, să moară Jana. Da drumul la aer aici. We'll be getting the game back underway. The second half, Mongols now on the attack. Easy funnel la montage and let's go. Ce mă? We see come out of them as Nissim with the opener and then BOZERA with the impact. Blitz rotated down in time, sure, but it was a great shot from BOZERA and they just kept coming. Poate face Navi 3-0, da. When you think about the clutches, Easy Lux won the impact. Easy FNL montage în este adevărat? There's no surprise that they did walk away with the lion's share. Ar fi rău. Pune stream pe HLTV. Aș putea să pun stream pe HLTV la meciul ăsta, corect, dar îl pun de pe telefon. Da. Că la meciul ăsta nu l-am pus. Că nu mă așteptam să ne uităm la meciul ăsta. Gata, s-a adăugat. S-a adăugat stream-ul aici pe HLTV. Avem derby cu Flom. Flom are 3700, noi avem 3500. Trebuie să-l cocoșăm pe Flom ăsta. Nu e interviu, nu.
Nu, e tot ăla e, mă, tot ăla e. Este stream-ul secundar pe care ne uităm, nu este PGLB. Monte a anunțat pe Ryu și Gizmi. A, la Academia lui Monte. From Pain. Do they know it's given up? There has to be aware that a gap was available, and now it should be simple stuff. E altceva, pe frate. Oricum tot e bine ce ai. Get down towards lower. 9-10 controls the vent. And that couldn't be better. A dream start. Ooh, and a goose to NQC. This is the drop into their death. It's 9-10's P250. That tells me that they weren't aware. Oh yeah. And isn't that like that's a bad sign for a nuke team if you can't keep track Ce of the nouă gaps ți se pare un adversar ok pentru Navi la 2-1? Poate îi bat pe Spirit, bro, și nu o să fie... Nu e neapărat ok, niciun adversar nu e ok de aici, îți dai seama. Ok, ar fi Complexity, de exemplu, la ce au jucat azi. La 2-1, știi? Dar hai să vedem ce se va întâmpla, na. N-are sens să ne gândim la... De ce să ne gândim că bat 3-0, nu? Da, la mongolezii pistoale. Alo? Te-am speriat, frate? Nu, că s-a auzit încet. Bă, mă, ce ne face durerea, băi, îmi rupe tot mine. Ce anume? Îmi strică ăsta aici, zi, cum se numește? Da. It has cost the Mongols a couple of them and all of them basically. Ție nu? Da, dacă bat Mongol sigur să rău. Okay, well you're happy to have them lose their kill. Am văzut interviu cu Imechat. Ne-am uitat ieri la el, bine? Dacă vreți, este interviu pe stream-ul ăla cu Ime. Noi am văzut acel interviu. Putem să reacționăm de 7 ori la aceeași chestie pentru persoane care nu au văzut ieri. Sorry, chiar. Vă uitați și vă întoarceți după, nu-i problema. Deci ați luat una de pistole armorile, să forțeze cu armori după. Și vezi că au forțat acum, au famas sau alea, adică... Hai de Pain. Mersi mult, Andrei, că ai observat asta. Hai, Biguzera, regele. Biguzera, regele! Așa, bravo. Mai trage-l unul, Biguzera, te rog. Oh, the bomb didn't get across. That's a bit of a spanner in the works, is it not? And Blitz has to deal with NQZ, who's upgraded into a FAMAS behind the Kevlar that he saved. That's forced a decent rotation. So Blitz puffing up his chest and seeming bigger than he is. It's literally just him. Biguzera's got his exit though. He got another scout scorcher. Yeah, he tagged one. And he's finished it off. Takes down Blitz. Look at this man go. He's putting in a shift, and now with Nissan pushing onto Techno, away from the flames, Senzu and Mazinho have got a lot of work to do. This is so uncomfortable after winning the pistol. You can't be losing rounds like this, especially in convincing fashion. You've got to fight back. Mazinho tries and connects onto Nissan. Biguzera noted towards the heavens. It's a big one back from Senzu. This 2v4 quickly made a 2v2, repositioning loudly. Mazinho. Ready for them both. Can't track both. Bravo, Pain Gaming take the Ce le faceți, Pain? Lux on the ladder. Senzu as well. Bravo, tată! Așa te vreau! Și voi. Și băi, Pain, bă, ce echipă mare, bă. Ți-au ce astea ale mele? Nu, ce ai pus? Nu se aude de pe Discord? Uite, ia. Nu s-a auzit nimic. Wow, am și eu sunet pe Discord aici. Da, nu s-a auzit, Dar de ce, oare? Fancy even can re-peek onto Blitz as well. We can't quite get around the corner. Techno looking the wrong way. Mazinho trying to fight his way out, and Lux on the ladder. Bugiul pe Jax ăsta ce trolează. Da, din păcate, cam așa este. Auzi, mă, că din cauza ta că ești streamer mod. Ok. Ia scoate-l, că vreau să văd dacă se... Că vreau și eu aici să folosesc și eu. Gata, frate. Well, this is the thing. They've opted for the force buy. So the timeout taken to discuss what type of a purchase we see going forward. Tech-9s are plenty. Blitz yet to find with his weapon of choice. Nu s-a auzit? Am pus o tobă. Nu. And it's about ai pus de-aia badumță? Close, but ideally winning da, nu s-a auzit. Because you want to get on top of this economy. They lose this, it's going to be 9-6. The bomb doesn't go down. They don't get a couple of kills. Then likely iar cauți să crești pe spatele lui Jaxy, eu, nu? Eu, ok.
Băieți, al cui e streamul ăsta de fapt? Cine ține streamul atunci când sunt momentele grele? Scrieți voi în comentarii. Scrieți voi acolo în chat. Să vadă și băiatul ăsta, BitBay BTC. Milbay BitBay BTC. The door was blown off, but he's got info that they haven't pushed. Looking out towards this main angle now. Hai chat, un pic de iubire pentru Andu Regele. Așa băi, să se vadă adevărul adevărat. Am pus la altul. Bună. Nu, am pus la altul din greșeală, n-am apucat. Moartea mea să am și eu control la undă ăsta. Doamne, moartea mea. Ce anume? Să am și eu undă ăsta cu sunete. Ce se întâmplă? Plăcere Alex, cu drag, cu plăcere Alex. Știu că îți place mult ceea ce fac aici. Ce se întâmplă, mă? Am un pain do Brasil. Dar tu vezi cum îl cheamă pe ăsta de la Mongols, îl cheamă Nzinho? Nzinho. Brazilieni? Brazil, da. That is an impressive feat to leave with himself a gun and an Mamă, cum era să pună pe bombă acolo? Și ăla era... 9-10 I think fakes the plan. And they know that Te there's pup, a Victor, plan mersi B frumos with de event. So închis. Zi-o regele, mă, ce ai? 9-10 fakes it, gets one kill. Then Techno gone, well, okay, Big Zera, come up the vent if you want. Ce faceți, băi, Bicuzera? Gets that frag. But this was a great double from NQZ. A difficult trade with Senzu on the Galil, and AK it's a different story. Oh, it was a good shot. So this is the frag from 9-10. Then Techno 910 e numele la ambulanță în numărul la ambulanță în America, nu? Nu e 911, nu? We go again. Whoever wins, well, not whoever. If Mongols win consecutive, they will break the finances of pain. 3 versus 5 with the lesser weapons. Hai, normal, nu. Ah, ok, și ăsta și-a pus 910, mă. E altceva, ești nebun. Chat, nu uitați de giveaway-ul zilnic, mai aveți 2 ore 16 minute, îl găsiți pe story, da? În perioada meciului o să fie mereu pe story giveaway-ul zilnic. Pup Joker, mersi de risap. A, de fapt ai păcălit. Nu? Vezi că ai avut dreptate, Andu, cum Zinio ăla nu are reclamă de la pariuri pe tricou că e minor. Da, vezi că ăla chiar are, zicea cineva, da. Nu mai era aici. Eu am zis. Da. Dar doar, poate doar în Mongolia e reglementat asta, nu știu care e faza. Senzu good on the clear. It's 9-10, ready for this aggression. He has lost the bomb. It'll be scooped and traded. Good from Techno. Grabs the bomb. Careful now. The damage being stacked on up. Yeah, they didn't see him at all. Overlooking it. Calway's caught. Cred că asta a fost, băi. Mă, că pe Counter au șanse. Dar o să aibă ăștia economie. Mai moare ăsta 1-2 acum. Ăștia au jucat bine toate meciurile, mă, mongolii ăștia. Că au pus probleme tuturor, n-au fost ca... Mamă, dacă îl stai și pe ăsta acum... Ia se clutch-uri by MA today, let's go boys. Am ăștia mares. I think so. I think that's the only explanation. La streamerul mongolesc uite 30.000 de view-uri, aproape 1% din populația Mongoliei, nu pot să cred. Cred că e Caterin cu comentariu. Meta ăla? Ar fi și acolo un băiat care face pe YouTube și vorbește în chineză, mă rog, în ce vorbesc ei. Hai mă, zi ceva. Team effort from both squads. Lux with 15, 14 for Nissim. Oh, it's aggressive in towards Heart. They're already in A. NQZ might be on T-Roof. Might still have a chance, but 9-10 says no. He was great on Mirage and showing up when the team needs him most on the T side of Nuke. The AWPer getting it done with everything but... Oh, eu îmi cică doar am de răia. Ce mă, ce mi-e mongolez la ce mi-e chinez aici, bun, same thing. Ai văzut că Boris a schimbat stele și m-am sunat prima zi de rămără? Nu. Bă, ce contează, mă, Boris ăla e overrated. E un fel de Trent Alexander-Arnold? Probabil, da. Pe care vrea să le ia realul. Nu cred. A pus Fabrizio a pus. Da? Că îl monitorizează pentru 2027. Cică. Pare... La Gaules 130 de pe 32. O să uite mulți la Gaules azi. Pentru că gândiți-vă că el e și... El are multe pe braziliene care stă aici. Adică au jucat Imperial, acum joacă
Pain ăștia care-s brazilieni, după e Furia meci de eliminare, adică la Gaules e show, ce ai? E mai mulți la Furia la Gaules, mai ales că sunt și best of 3-uri și cumva se strânge lumea, na. Scuze, 2025, nu 2027, scuze. A, 2025? Bă, upgrade la cașcaval. Probabil, da. Bă, și eu îl simt un pic overrated, așa, nu zic că e un jucător rău, asta nu înțeleg, adică dacă un jucător e overrated, nu înseamnă neapărat că e un jucător rău, dar lumea îl vede gen 100 de milioane, știi? Ceva de genul, așa mi se pare că e percepția despre trend. Da. Fundaj nu mi se pare așa bun. Nu cred, mă, că ne aruncă iar mongolezii, mă. Still, just go down, B. Job done. Doamne, tot a pornit de la rândul ăla, că eram pe ultima hartă deja. This is 9-9. Excuse me, 10-8. But it is a big no-no for Pain. Yeah, no real problems. Interviu cu Alexiv, ne uităm după harta asta, dacă e interviu înainte de meciul ăsta, dacă e un interviu mai vechi cu Alexiv, nu ne uităm, că le-am văzut pe ala mai vechi. Salvează și tot sus, ești nebun, 10-8 și economie e groasă, ești nebun, oameni, dacă conta ronda aia ce ai. Wanting to retain 3 rifles, understandably so. Need to take a quick look at the finances because it's 2900 as Techno. Acum o zic că și Liverpool ar fi interesat de Rodrigo. Probabil dacă nu, dacă vine Mbappé să sară un pic din schemă Rodrigo, dar cine știe, mă, n-ai decis. Did this kid really just come up the vent after we had that back and forth? Really? Salut, mâine merg și la un date cu o fată și nu știu ce tricou să iau pe mine, să o impresionez mai și și salut, îți recomand tricoul cu 0 emotions, ca să vadă că ești sigur pe tine, știi? Tricoul cu 0 emoții de pe JAXYYYTV este limitată. Simplu, simplu. Tricoul acela și te va ajuta foarte mult. That is massive. I was just about to discuss the ramifications. If they kept 3 alive, 2900 loss bonus, they could have dropped 2 M4s. It could have been a full buy round again, and now it's a partial. A pierdut pe ăștia like-ul că îi băteau aici, ești nebun. A pierdut like-ul că îi băteau, jur, chiar. Au luat 7 runde pe Tero pe Nuke, adică... Two of the 5 rounds they won, Mazinho had to win clutches. Uite, zice și Spangie, ești nebun, că au jucat pe Counter Macau, gen, au luat 2 runde pe Counter pe CT cu clutch-uri de la Mazinho, ești nebun, că altfel era... Îi băteau pe ei rău și uite, au luat runda aia la Eco și ce s-a întâmplat acum. Te pup, Cosmin, 5 euro, haide cu victoria mongolezii mei cu ochii mici. Bă, frate, bă! Haide, Pain Gaming, boa! Vamos, caralho, vamos! Oh, ce era? Filip Ghirca, salut, salut! Reminder, ghetele lui Toni Kroos au câștigat la fel de multe trofee ca echipa catalană în 124 de ani, o zi superbă și nu e minunat. Băi, frate, băi, Filip, așa faci, mă, frate, mă! Mă, că ai jucat cu ele 5 ani, da? Așa faci, mă, frate, mă! Jucat cu ele 10 ani, băi. Da, băi, da, ce-ai? Da, mă, da, ce-ai? Vezi că are o pereche de ghete de a juca mult cu ea, nu știu dacă chiar aia. Nu ai cum să joci 10 ani cu ea, are... Dar el se referă la... același model. Dar eu am înțeles ideea. El se referă, cred că, la ghetele alea de au luat 5 UCL-uri, nu? Că joacă cu același model de ghete, gen. Da, înțeleg. Marius Militarul, 1 euro fără tricou. Nu, băi, frate, tricoul de pe JAXYYYTV, nu îl mărci. În 8 ani, uitați să menționez. Ah, ok. Te pleci că eu rezar o gumă aia. Băi, Dracaris, băi. Mă, Dracaris era din peripoată, nu? Să dai cu foc. 29 de minute, 42 de secunde până începe NAVI. Doesn't matter, Lux is dead. Not going to be easy to convert. Mai avem o șansă cu sine? Ce trebuie să întâmple? Dacă se întâmplă... Să bată Furia, să bată NAVI și sunt bine. Atenție! Boa! Boa! No time, no time! Bravo, tată! Așa te vreau! Bravo, tată! Scuze, frate, am extatic și pe la 0-3, îmi pare rău, Cosmine, este... Eu am Mongols la 0-3 și extatic. Frumos! Frumos! Vamos, caralho, vamos! Asta, mă, Dracaris era de la Game of Thrones, scuzați. Scuze, știam eu că e cu foc, dar era de la Game of Thrones.
N-am mai văzut game mode de 5 ani. Alexandra s-a mai uitat de 10 ori în ultimii 5 ani. Nu am văzut deloc. Tare, chiar tare, man. Serial de... Ce faci? La două și noi live aici, e ora 6:01 în România, înțeleg când... Poate în Brazilia e mai târziu, dar... mai devreme. A fost jucător, mă, să ai părintele unui jucător de la Mongol. Tasul lui Memzinio ăla, îți dai seama. Să aibă și el, cred că avem pe procură, îți dai seama. 100%, ce ai? Are 49, da, nu știu tare coach-ul ăsta. Mă, ăștia să Dragon, dar n-a apărut încă sezonul nou. Hai să vedem cât are coach-ul lor, ce vârstă are. Frumușelul. Zi, Andu, cât are? Cât crezi că are? Eu am văzut cât are. Are 33, frate, este... Wow. Foarte tânăr. Wow. Mamă. A jucat? A fost jucător? Nu știu. N-apare pe acolo alea. Nu știu. Nu prea mi-aduc aminte să fie mongolezi așa bun. Poate a jucat, dar e săfor la de-astea de... Că acolo vin multe țări asiatice, dar să joace pe la tier 2-1 nu mi-aduc aminte neapărat. Poate au fost, cine știe. Vezi cum îl cheamă, dar nu... Mara. Ia, a fost și player, cred, da? A fost mă și player, 0.86 rating. E bun. A jucat... Da, din ce văd, nu recunosc niciun logo aici, nu cred că a ajuns. Se jucat doar până Asia pe acolo, nu prea văd să joace în Europa. A, ba da, uite, a prins un... A jucat cu The Mongols în 2017, cred că la ceva major de ăsta sau ceva concurs. A prins cu... în club. Da, a prins cu SK niște, gen a jucat versus, mă, pierdute toate meciurile, dar nu mai contează. A jucat versus Renegades, încă unii, Cloud9, Envy, SK, NIP, Astralis, dar nu dau seama la ce a jucat aici. La EM Oakland. EM Oakland. 26 seconds left on the clock. They will need to find their finish. E It looks bun. like it will be A. Da, au ieșit ultimul loc. Asta nu mai e. Au jucat 5 meciuri și l-au pierdut pe toate. Au avut minus 42 la rând averaj. La rând averaj? Da, rând averaj a fost... Boa. Boa. N-are ce să mai planteze, bomba e picată. Boa. Boa. Dar are AWP-ul salvat de periculos AWP-ul ăsta. Dar Boa, oricum, Boa. Mamă, uite ce bani au ăștia, nu e așa bine. Ce bani au, trebuie să ține ăștia. Te pup gărăse 300 de resub-uri, te pup. Ai ceva voucher la tricouri, nu? N-am reducere la tricouri, poate băgăm mai încolo, vedem, dar abia am lansat colecția. A conversation, but it's just been allowed. Mongols take their third tactical timeout. That 30-second breather allows Pain to piece this one together. Guns to be dropped, who's got what, who needs what util for how we're going to open out this round. Dacă la fotbal e gol averaj, la CS nu ar trebui să fie kill averaj, nu este rund averaj, că rundele se numără, nu killurile. La meciul se decide pe goluri la fotbal, la Counter se decide pe runde, deci rund averaj, nu? Makes some sense. Bă, dar ăla chiar e așa, în fața camerei, nu știu. But after the opener, it was a big user nade onto Blitz. Pain played that one extremely well, even considering the circumstances. Hai să văd dacă s-a pus veto, cred că s-a pus veto, ia. Pain are the favorites by the bookmakers. Yeah, this is going to be a photo finish. Yeah, really. Wow. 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 Nu ai voie să spui, nu? Nu, n-am voie să zic. Mi-au zis PGL-ul să nu mai zic, dar wow. Dar eu știu ce hărți sunt. Așa că unexpected ești nebun, rău de tot veto. O să anunț oricum. Wow. Pentru cei care vor comenta pe chat, eu voi da un like să vedem cine ghicește. Ia să vedem spam-ul, băi. Cu hărțile în ordine, deci doar răspunsul corect va decide. Va decide, va fi decisiv. No longer any rats in the system. Smoke towards main. Blitz gets that one thrown out. Big Ai fost pe aproape cu Quilin. Oh, he has support. Cowards, I like that move. Big Uzera still holding the cross. It's 9-10 though. He has the AWP versus the rifle on this peak. Blitz. Oh, overlooking it completely. Cowards and Big Uzera come alive. It's Senzu with a double back, but it's a 1v3. An ace clutch to bandit of Senzu or Pain will find a third consecutive. Da, până acum nu a ghicit nimeni. M-am uitat eu, nu știu dacă a ghicit cineva. Nu, chiar n-a ghicit nimeni.
eu nici nu știu hărțile, doar mi se pare că chiar n-a ghicit nimeni. He's close now. That shot actually is perfect. He is just going to pump him full of lead as Pain Gaming are just a couple of rounds away from forcing us to a third. Feels like they've taken control. With that loss bonus we Iar îmi ziceți să nu mai am reacții de astea, că ați spus voi pe el alții. Să învățați să și pierdeți picurile, frate, nu doar să le câștigați. Omul Pain. Nu l-am crezut în echipa Pain. Ia uite-i pe ăștia ce smocuri. Ce smocuri. Navi mai dădeau de-astea pe nuke. Nu pot, n-am voie să zic veto-ul. Ce mi-au atras atenția pe PGL ultima oară cum am zis veto-ul. Că astea sunt pentru persoanele care fac producția înainte cum ar veni. Abul și faci nou logic. Te pup, dracare, să rămână. Check bilete pe Discord. Check, câștigat ceva. Nu pot să dau niciun indiciu să se anunțe. Na. Doar, fii atent. Nu, lasă. Get your way back into Hai un pic să vedem că aici a pus un bilet, cred că e câștigător. A couple of kills would be nice to just limit Pain's economy. Make sure they're still under pressure while looking for 13. Smoke wall, but the boost, and let's all find the first. Big JAXYYYTV completely unloads. Nu se poate ce a pus omul ăsta la pariuri, incredibil. Deci a pus cu 50 de lei să câștige 11 milioane. A nimerit ceva la Imperial, sub 9,5 runde sau ceva de genul. Imperial și cred că au avut 9 ăia sau 8. Marele Bulan 1.90. A prins că nu se dă cuțit la mouse complexity 1.87. A prins, da, că nu se da, a pus că nu se dă cuțit la Pain cu The Mongols 1.87. Cum cota așa mare, a pus tot aceeași cotă la Static cu Furia că nu se dă cuțit pe prima hartă. Și la Team Spirit cu Navi la fel, că nu se dă cuțit pe prima hartă. Deci până acum dacă nu se dă cuțit la harta asta și la prima, la Furia și la așa, ia 11 milioane, incredibil. Ce macarena, mă jur. Păi nu, pun și eu acum, oricum. Cum adică să nu se dea cuțit, care e oricum ceva rar de tot, acum 1.87. Nu are cum, e ceva mai puțin ceva, n-are cum. Bravo, băi, Pain! Mamă, caraliu, bam! Ce echipă mare, Pain! Bă, ce poți să-mi zici platforma? Adică zi-mi culorile platformei. Roz. Platformă roz? Cred, da, roz cu roz, da. Stai mă să mă uit. Un sponsor la Astralis, cred. Unde e poza asta? Pe ce? Discord pe bilete acolo, da. Pe bilete acolo, băi. Au început băieții. Mersi. Pe ce site pariați? Așa bilet, faci 500, boss. Au început alea. Au început alea. Mamă, nu știu ce e asta. A, ba da, o știu. Mamă. Wow, e fantomă rău de tot, îmi fac cont acum, dar nu am cont. Ferească Dumnezeu. Mongols will feel like they had some opportunities here, squandered them. Ce am opportunities? Care următoarea dată Inferno? Păi niște au și cap minișori Inferno. Mongols se și-au și cat Inferno în chat. Bună, băi. Bună, rău. For Mazinho and Senzu, you got a chance, a new chance at life. Cum e cotă 1.03 să se dea la... Dar nu se poate, mă, să prinzi un 87, nu are cum. Dar nu, mă, că a pus așa, cred că e general, mă, acolo, sincer. Du-te, înseamnă că ea nu se pricep, mă. Că a pus azi noapte, că acum e cotă 1.03 să nu se dea. Nu cred că are cum nici 1.03, oricum, nu e chiar așa. Cuțitul chiar e, nu știu, e cumva aproape 50-50. Că mai da gol cu călcâiul. Pum, mă, 50-50. Bă, se dau, mă, la nivelul ăsta, că prinzi un cuțit, dai, nu știu. Vamos, Pain, ce echipă mare, Pain. Ce echipă mare, Pain, bă. E și Zeus și cuțit? Nu, la Zeus e mare acum, mică de fapt acum, că ce, joacă la Zeus full, n-ai văzut? E rechargeable acum, n-ai treabă. Acum cred că e maximul 50, sincer, că... Păi acum se înțelege dacă ar fi Zeus plus cuțit, să fie cota așa mare. Cine care mai aici, Biguzera? Vezi că Biguzera asta, ca IGL 1.14, nu mi se pare rău. Chiar nu mi se pare rău, ești nebun, ca IGL să ai 1.14 Biguzera. Și Luxul ăsta că joacă bine și NQZ. Aștia ca OES ăsta e mai... E vărul care, na. Mamă, hai să citim numele complete la Mongols. Haide. Ocup eu primul. Dă-n sus, pe nu, dă-n sus, că aveau apărau toți. Frate, uite aici. Nu, hai. Unde, mă? Bă, dă înapoi. Mai jos, mai jos. Aici. Uite. Hai, eu primul. Da. Ushukbayar, Banzraga... Greu. Ushukbayar, Banzragaci. La mine e ușor, îl cheamă
Munkbold, Azbayar. Munkbold, Azbayar. Gardi Magnai, Bian Basuren. Și ăsta e frate cu ăla altul, doar care are numele de familie, vezi? Ăsta e Sotbayar Munkbold. Munkbold e Popescu lor, ești ratat. Munkbold e Popescu lor, ești de bun. Ăsta e naturalizat, e cu părinți din Surinam. Ayush Bantbold, e mai scurt. Ce înseamnă bold în mongoleză? Că toți au bold, ăsta e escul nostru, cum ar veni? Fiul, da. Cred că e ca la... Cred că e son, e ca la aia? Da. Dar vezi că aici e Sotbayar Munkbold, adică e cum ar veni prenumele. Și acolo e Munkbold, adică numele familie ai bazar. Ai bazar, ai bayar sau n-ai bayar? Bă frate, băiatul ăsta la ce a pus acolo scrie kill by knife on map? Nu scrie de Zeus nimic. Ce ai? Nu scrie nimic de Zeus. Da. Atunci, nu știu. Wow. Vezi că am fost bine pe utilită. Stai să vedem unde suntem. Pro Ancient Nades, am văzut asta cu NAVI am văzut-o. E aceea asta. Stai să mai închidem din asta de aici. Bangers to win the major. Melodie, a? Nu văd Drake, am închis direct, nu discut. Și asta, poți să-mi explici mie, scuze că nu știu. Asta? Cum ar veni recomandarea celor de la G2 privind melodiile pe care să le asculti înainte de 1000 poate sau o chestie asta. Adică ce ascultă băieții. Okay. Nu știu dacă au parteneriat cu Spotify sau care e faza. We did a thing. Bă, e tare rău ăsta, bă, e tare rău, ia. E să-l shop. E tare rău, ești nebun, abia aștept să fie pe stoc la liber ăsta. E tare rău ăsta, ești nebun. Da, uite, e sold out. 229 de lei. Tare rău, uite și tu poze aici de pe la Major cu bam, și MRG-le ar trebui, nu? Cred că ești, poate apare și la ăla din 2023, nu știu exact. Că apare, sunt câteva poze, uite. Cu poze, cu poveste, cu dalea șmecher. Marfă, mi se pare șmecher, ești nebun. Dar erau câteva mii băgați la pre-order și când l-au pus pe site au fost 400 de bucăți, adică au zis că o să mai facă câte 100, asta e puțin rău. Regele. Nexus Burger aici la Burgeria Cotroceni. Darius, salut, spune puțin despre ingrediente, despre ce se întâmplă aici, despre Burgeria Cotroceni și despre cum am ajuns. Bă, trebuie să-l știu pe băiatul ăsta, pe Darius, de undeva? Vrut să fim diferiți bine pe la Nexus. Restaurantelor sau micile întreprinderi cu burgeri și să folosim calitate. Calitate mă refer prin a aduce o chifră foarte proaspătă în fiecare zi, bine făcută și rumenită. Deci băiatul ăsta avea numele Loganul fără aer condiționat al lui Jaxy pe chat și acum vorbește de chifle proaspete. Ca să înțelegeți unde te aduce viața. Vorbește cu mănuși. Superioară când vorbim despre Nexus și nu numai despre Nexus, și despre viitorii noștri potențiali clienți. Avem un fel următor. Avem sosuri. De la maioneză. Maioneza e făcută în casă sau e de la OLX de pe OLX la tot? Maioneza este făcută cu de acasă. Am gândit mie burgerul Nexus. Ketchup-ul bănesc că asta n-ai cum să-l faci. Merge pe maioneză clasică momentan. Salată verde, mă rog, iceberg. Roșii, castraveți, nu folosim nici roșii, nici castraveți, că nu ne plac nouă. Ceapă, că știm că ne place, n-am voie să ating, să știți că nu sunt echipat, dar când o să fiu ajutor de bucătar pentru mine, nu pentru altceva, trebuie să mă echipez, nu? Că n-am voie să... Normal, desigur. Și bacon care, mă rog, poate pe viitor, cine știe, și cheddar. Cheddar e foarte important. Nexus Burger are foarte mult cheddar, dar până atunci, hai să-l vedem în acțiune, să vedem ce se întâmplă exact, cum se face un Nexus Burger. Darius, de unde iau șorțul? Ia zi, Darius, sunt gata? Va trebui să scurat. Mă, celar zici că ești. The Butcher. Mai trebuia un cuțit și zicea, cât vă taie în tricotul ăsta, domnule? Bă, dau 300 de grame, că nu e, că se face mic după. Vă pun o dată o șaurmă de vită? Carnea care? Bă, care e congelată? De ce nu e congelată? Pentru că este proaspătă. Noi folosim doar lucruri proaspete aici. Da, chiar fac asta proaspătă. O fac, nu știu, o fac cumva ori dimineața, ori seara, pentru a doua zi, o chestie de asta. Așadar avem 2,75. O amestecă, o dalea. Doar calitate folosim. Prima oară te speli pe mâini.
Ai pus mâna pe carne, te speli pe mâini. Ai pus mâna pe ceapă, te speli pe mâini. Ai pus mâna pe salată, te speli de mâini. Ai pus mâna pe chiuvetă, te speli pe mâini. Bun, avem chifele care chiar miros bine. Ne-am spălat pe mâini, da? Sunt fresh acum. Da, chiar bun, asta mi-a apărut și eu pe TikTok. Arăs prima dată. Ce facem acum, Darius? Zici mie că nu... Păi, primul pas va trebui să... Dă la sex shop! Vezi că se prind cătușele. Nu, aia se scoate, aia de se pune pe gât și după aceea, na, știi ce stă... Na, se fac mici biciuri. Da, deci nu... Băi, și cum urmenesc astea. Cum sunt așa deja un pic urmenit așa? Dăm drumul la cartofi, da? Pun aici să fac cartofii, fac chiflele. Aici avem un sos de cheddar. După chifle, după ce se fac chiflele, o să dăm drumul la carne și apoi asamblăm burgerii să vă arătăm exact procesul de creare. Se ia, se așa, păcălești un pic din mână, îl pui acolo. Smeștă. Gata, mă, aduc. Smeștă, e bun smeștă, îmi place smeștul. Dar vă, cum vă place mai mult, smeș sau de-aia mai groasă așa? Și nu place, vă gândiți cu toții. Îmi place mai mult așa smeș, parcă e mai, nu știu, mai altfel. Adică mai întinsă. Da, așa întinsă, cum exact așa smeș. Bun. Asta e sare, nu? Sare, da. Așa îmi place. Astăzi vă rog cu sare și fier. Perfect. Pentru a da un gust pronunțat. Haideți să vă arăt, deci n-am vrut să vă arăt pe filmare, dar hai să vă arăt cum am dat eu smash și cum a dat el smash. Ăsta e al meu, vedeți? Uite cum arată lui. Diferența eu nu văd. Știe, mă, și Darius, nu? Asta o mănânc eu, nu-i problemă. Avem Știe și Darius, nu? de bucătar, noi pregătim aici burgerii, hai să vedem. Avem aici maioneză, făcută în casă, Maionezii. de aia de pe Polix. Stai să se pune, bam. Am pus bine momentan. Mamă, dar se pune mâncați. Mă angajezi? I-am pus la maioneză lui Mădălin, o să-i placă mult de tot. Mamă, ce ia acolo, mă dălim acolo, ciorbă în burgerul ăla, să moară frații mei, ang. Avem cu... Ăsta e ketchup tot așa, bine, ketchup nu cred că e făcut în casă. Ketchup e făcut în casă? E ketchup, sunt fără rost. Și cu un sos picant. Ăsta e sosul picant. Deci maioneză la greu, ketchup mai așa, a? Perfect, ăsta este al lui Mișu. Mai l-am dat la ketchup. Sos picant. Legumele. Mă, mi-a pus și. I-a făcut, l-a făcut pe la lui Mișu ciorbă direct. Foarte multă că mâncăm burger, nu. Mișu, poftă, așa parcă. Cam câți burgeri ai făcut cel mai mult până acum, Darius? Au fost sâmbătă trecută 74 de burgeri. Într-o comandă? Într-o singură pauză, comandă. pauză, Costine. La ora 8 dimineața. Da. Am o întrebare. Cum este, din punctul de vedere corect, să pronunți? Burger sau burger? Burger. Burger? Burger. Cum vrei, okay. Cum adică, cum ai zis burger sau? Burger. Că uite, Darius a spus burger, am întrebat burger. Deci trebuie să, trebuie să cum vrei vedem. Poți să, în română poți să pronunți și burger dacă vrei, că e român, adică nu e greșit. Cum vrei tu? Burger. Am terminat la ora 10:30, toți burgerii au fost dați către donații. O să luăm o mică pauză până terminăm cu burgerii, vă mai arătăm ce face Darius, că acum scoate niște jalapeno, deci ne întoarcem imediat. 3 ingrediente pe care le pune într-un burger. Eu personal ar fi, bun, pe lângă carne și sosuri, aș pune așa, salata fresh, care trebuie să fie nelipsită mereu, ceapă neapărat și bacon. Bacon for real, bacon cheddar și cheddar și cheddar. Ar mai fi ceapa caramelizată. Nu mă, nu, bă. Am primit și instrucțiuni pentru primul burger. Carne smash, nu mai stau să mai chinui să le cheddar, bacon și restul stă așa, dacă vrei, dar asta dacă l-ai pus, criminal, ești nebun. Dar bacon dă-l așa, ca lumea, nu dă la dă. Tragi de el, ești nebun. Mă rog, caserul ăla. Și acum se dă un pic de ulei ca să iasă tot. Asta nu știam. De acolo. Cum ne dăm seama că e gata burgerul ăsta? Simțul bucătarului, chat, deci nu e... Eu n-aș putea, că nu-s bucătar. Cum e overrated bacon-ul? Ce ai? Dacă e bun, nu e overrated, e bun rău. Să vedem că eu nu mai pot de curiozitate. Da, mă, e gata, că nu s-a topit cașcavalul. Știe, mă, tată. Acum am pus... Deci e dublu, cum ar veni. Paline de carne, mini paline de carne. Una peste alta. Să ne fim ușor pentru a le monta în burger. Suntem gata cu burgerul ăsta, acum îl aduce Darius. Repet, ăsta a fost făcut de el, deci așa trebuie să arate. Prezintă-ne exact cum se pune. Deci e dublu, cum ar veni. Aici în restaurant. După cum am spus, chifla noastră foarte rumenită. Va fi aici jos de sub la bază. Salata noastră, carnea de vită Black Angus, cea mai importantă piesă din burger. De asemenea și ceapa. Pe capăt găsim ketchup-ul, jos la bază găsim maioneza simplă. Mergem pe un burger foarte clasic, dar cu produse de înaltă calitate. Bun, am aflat și prețul, că nu știam.
o să fie 42 de lei Nexus Burgerul, care și conține practic o farfurie. Repet, prețul ăsta e pentru locație, că na, pe aplicație probabil e mai scump că e comisionul ăla de știți voi. Și se află într-o farfurie. Chifla, da, care are de Black Angus, sosurile, legumele și cartofii prăjiți. Deci avem și cartofi la 40 cartofi la 40 de lei, nu Lasă și tu un comentariu, băi frate, lasă și tu un comentariu. Și vezi acum o orătură frumos, carne Black Angus. Ok, respect 42 de lei, se putea și 41. Păi de ce, să fie tramvai? Băi frate, băi. Bun, oricum arată bine. Dacă să ajung o dată în Cotroceni. Nu o să-mi iau. Nu, bă, mi-a zis Darius Dogonator să vin, dar nu m-am zis că n-am avut drum acolo. Dar nu mai vorbi urât, că-i 13 ani! Everything thinks you suck until you win. Doar că după ce bați 2-0, pierzi 13-1, 13-2, nu? El pe Gimpat s-a făcut 2-0. Ăștia aici nebun. Mamă, să și 0-99. Alocații din 2009, pe bune, aici, mai țineți minte chat, alocațiile alea, am prins și 20 de lei alocații și 40 de lei, la 40 de lei mi se părea deja că era prea mulți bani. Tu-ai pus hărțile la Navi? Nu. 8 minute la Navi și 4 minute, nu mai are sens să mai intrăm la Molgos, că mai prindem o rundă, două. Tier 1 teams from Europe after seeing that I put them 3-0 in my pick. What's the deal? What's the drill? Unde ai văzut, mă, că e prima artă, Nuke? Cine? A zis cineva că prima artă e Nuke. Dacă nu ai voie să ne spui mapele, măcar poți să ne spui ce mape nu se joacă? Mamă, ce și-a încercat o berkill. Nu, că a zis el, a văzut el ceva, 100% de a zis de Nuke. S-a dus pe fentă Jaxy. CosminD. Eu cred așa că sunt două hărți cu soare arzător și una cu munte, una pe munte. Aha, relax in BO3 tomorrow, ești nebun? Nice try G2. Nice try G2. Ce TV, mă, interviu cu Alexip? Ce aveți, ești nebun? Că nu e niciun interviu. Sau te referi la că au dat interviu. Stai că intrăm la PGL aici, ești nebun, ia. Stai un pic să vedem. Stai că nu zice rău, nu zice rău, ești nebun. Major looking like a rap star, going God mode, and oh, it's nice to have you here, and you've got something else other than Counter-Strike got on in your life. How did that all come together? I mean, just being friends with those two guys. I mean, they're amazing at what they do, and this is like a side hustle of theirs. Yeah. And then pretty much one day it was just come to the studio and let's have some fun. Let's like try something out, and you can still back off, but you know, like as soon as you do that, you're kind of like you're in it already in it. Yeah, it was too late to say no, and it came out better than I expected, so kudos to them. All right, I'm glad I asked this now because you said it was done a few months ago, so it hasn't distracted you from the major preparation. No, for sure. That focus has all been here for sure. No, yeah. Now, one thing you were cooking on though was when we did the winners interview. We're talking about chewing gum, we're talking about how happy you guys were. That mood you had when you qualified for the major was really good, but one thing I would notice on that is that it felt like you were so happy with it, but I felt like you should be guaranteed to go through. So talk to me about the emotions and the feelings on that, and if maybe you felt you were too excited for it. I mean, to be honest, like after the interview and everything, when I went back to the booth, we were just speaking about some of the mistakes we did. Okay. And I felt like the moment, how can I say it? It's just the fact that
if you go to the 2-2 pool, it's always a bit sketchy because it's the situation you never want to be in, kind of. So it was obviously just a relief to get it over with. You've seen many teams struggle, you've seen yourself struggle at times, and it's just like, yes, we got it over with. We're gonna have a long boot camp ahead of us and just like focus on the major now. Yeah, we were happy at the time, but not too happy. Okay, good. So the next day it was focused on. Deci cumva au fost fericiți să au calificat la major, dar nu foarte fericiți. Frumos, Alexi. Good. Back to am văzut video-ul cu Banks. E pus și pe canalul PGL, cine vrea să-l vadă. Nu începem 30 minute, începem 3 minute. Bă, Vlad, deci, nu mai vă dau, sunt în spate cu 30 de minute pe live. Meciul începe în 3 minute, bine? Mai uit și eu 2 minute la interviu cu Alexi și începe meciul, bine? Yourselves as a team who is a title contender or is a playoff looking team, or where do you see it? I would say I see us as a playoff looking team. I know that we have some teams that we struggled against or being always above us on the rankings or put us in a tough spot during officials, but we also have some teams in the rankings that we've beaten, and they've also been capable of beating these teams that we lost to. So for us, it's more of a mental battle on when we face some of these teams that might be stronger on paper or beat us before. We're just gonna show our best and try to show everything that we have improved in our game, and hopefully it's gonna take us over the line. But to be honest, for the major now on the legend stage, every team has had their time now to prepare for this, and I think the legend stage is pretty stacked. And yeah, I mean, the best of ones will be interesting, but in the end, I just hope that everything we made thus far is gonna like pay off. And you had a huge boot camp as well, right? It was 2 weeks of boot camp out there. Everyone's been very positive. This has been very focused on how good it was for you guys. Do you think that's enough to give you the edge to go as far as you want? Do you feel like there's been enough work done there to see you go further? Because I think at times when we look at this NAVI, it's tactically you can be there, but some of the individuals can't be there. So is that something you've looked at as well? Yeah, I mean, I think everybody feels good after the long boot camp, but at the end of the day, I've been in the same situation plenty of times, or sometimes when we didn't have the best boot camp or didn't have the best online practice, we go into a tournament and just smash everyone, or like go into the playoffs cleanly. And sometimes you feel really good before the major, and just the opening game you suck. Da, mă, Nuke, harta lui NAVI, Ancient, harta lui Spirit, parcă, și Mirage Decider, cred. You cannot go in too confident. You need to still see the reality and just trying to show the best pentru NAVI și Ancient pentru Spirit și Mirage Decider. NAVI încep CT pe Ancient, pe ultima dată Spirit încep CT. Best of luck, mate. Thank you. Ce, pe ultima nu se dau cuțite? Nu. Ultima nu știu care a fost faza, de ce. Minut 30 chat. Te-l pe ăsta ce dansează, băi, o să dansezi? Nu mai faci fate! De ce ok, mare cum un Sheldon, că ești nebun. Recele. O, electroliții, băi, vitaminele. Că vorbeam cu ei acum ceva timp și zicea că el nu ia vitaminele alea dinainte. I-am zis că n-ar fi rău să ia, că spune vitaminele alea, mi se pare că te ajută mult, Tije, bun, îți dau un mood așa, nu știu. Te faci să simți bine când iei, nu știu, niște vitamine. Și vrei să spui că la recomandarea ta... Nu știu dacă, nu știu. Poate a contat și asta, dar chiar sunt bune vitaminele, overall. Nu neapărat, adică nu simți fizic, mental mi se pare că simți, nu fizic. Fizic mi se pare că vitaminele sunt așa, nu știu dacă îți oferă neapărat vreun beneficiu, dar mental parcă te ajută așa mult rău. Eu propun așa, când mai sunt 20 de secunde, să pornească spam-ul, băi. Cu NAVI. Pentru cei care au membru au emoji aici. Deci din nou Nuke, Ancient și Mirage. Practic același hărți, doar că nu același hărți. Atunci a fost Anubis aleasă de NAVI. Acum au ales Nuke. Interesant, oare au încercat să surprindă sau... Cine a râs așa? Doamna Scotch sau... Scotch, da.
first half. Quick map. Doamna host. I love it. The head bobbing. We're like not worried at all. Not a care in the world. Well, we'll see if that translates onto the server. NAVI versus Spirit for a spot in the Royal Arena with Harry and Hugo. What a treat. Bună tranziția asta la fix. NAVI, of course, the first team that Spirit took down from those top dogs. Haide, băi, cu spamul, băi! Hai cu spamul! Premii 777, direct norocul nostru, ești nebun, vă zic eu. Hai, ai noștri. Hai, aruncați-l pe doncă ăsta, percutați-l un pic pe doncă ăsta. NAVI quick with Bit taking Donk out. Yeah, want the man to find early. Shiro backing up in through hell is going to get pressured here. Cred că asta vreau să facă Shiro, dar nu prea s-a ajuns la... Shiro tapping out with the USP. Good for that first kill, but is he ready for Alexi up close? Shiro. He's even got Chopper with him. And this double stack up in the heavens. Surely Alexi isn't going to find success here, but they're actually leaving. O coborât, nu? I mean, they're reading it, right? The bomb is going low, but it can always come up the vent if Alexi clears his entire top site. It looks like he will right now. The crunch in lobby right now, they're not even heading for B. It's just on Bravo, Gel, bună rău. JL deals with the aggression. The flank comes in. NAVI sunt doi jos, e doar ăla în spate. Gel, îl știe Gel, îl știe, îl miroase, îl știe Gel. Bună. Yeah, this might be NAVI off to a good start here. Donk and Magic's both out of the round already. Chopper's called for a group back in the lobby. They're going to move in and join their captain. Chopper and his Colt try to come through the lobby. Bun, au triple setup aici, e și ăla la vent, cred, care trage, da. E și Bit la vent care trage, da, și-a luat-o direct Bit. Dar e Gel deasupra. Nu mai este acolo. Bravo, bă. Bravo, băi, Gel. Bravo, băi, Gel. Nice, boys, nice. Cine l-a scris? Chopper. Chopper. Bună. Bună. Mamă, l-au luat direct pe Donk ăla la joacă afară, hă? Bagă-l un pic pe Gigi, te rog frumos. Frumos. Bravo, tată! Așa te vreau! Frumos. Taca la tocară, tată. L-au luat pe Donk la joacă afară, hă? Frumos, frate. Fără respect pentru copil. N-a fost lucrat, adică runda a fost lucrată în prima parte. E o rundă cumva freestyle, adică ei aveau un plan să facă niște chestii, după care, după ce a murit Ime, s-au dus jos, după care Alexi a verificat sus și au venit în A. So big 4K coming through. A drink spillage in the pistol is never ideal, but it hasn't set Donk off despite getting one-tapped outside. This is such an exciting game. The fact that NAVI are confident enough to dodge Anubis completely. Ia NAVI, prima rundă, gata, probleme. Pentru că e românul nostru acolo și de asta. Da, frate, normal. Astea sunt chestii care sunt clare, adică le știe toată lumea. Conspirația asta cu România. Haide, băi. Hai cu 4.000 de like-uri chat. Buleco, nice. Bă, 5 în viață ar fi ideal, 5 în viață ar fi tank. Mamă, uite-l pe Bit ăsta, are MP5, doamne. Bă, chiar e orice armă viabilă, se joacă lumea, am văzut și cu MP și cu MP9 și cu Mac și cu orice armă se joacă lumea, incredibil. Incredibil, orice armă se joacă, băi. Kicked in the teeth at the end of that series back in Katowice. I even actually remember there he was having some pretty stern words with the team after that game about how he felt they played. I don't think I was supposed to hear it, but I did. Ba da, stătea e-mail lângă Gel, acum să lângă Bit. Au schimbat. Cred că l-ajută mai mult Wonderful ăla să fie lângă Gel, mă gândesc, poate, sau știi? Nu știu. Cred că are nevoie mai mult Wonderful să vadă ce face Gel, mă gândesc, în anumite situații. Mamă, a avut boost acolo, mă. Bravo, Gel. Ce le faci Gel, îi farmezi, mâncați. 2019. Never with an international squad. It was ends all the way to the final, but not in G2, not in NIP, not yet in NAVI, but they feel destined to get there, whether it's through Spirit today or in a follow-up. El la joacă Gel, 7-0, sper să-i spargă ce ai, să-i omoare Gel în cursa. Dar Rexy, după ce am setele de la tine, îmi apare tot 30-40 FPS-uri, am laptop cu AMD 1650, bă. Nu știu,
Nu pare așa de bună. Depinde și de procesor, vreo, nu e placa atât de importantă. Important e procesorul. Să pui și tu scorul la băieții ăilalți. Da. E dorința chatului, băi, frate, și pe eu, pentru că am ochi, na. Șeful de galerie, na. 2-1 Pain. Haide, băi, Pain. Haide, Pain. Ce pol a fost pe deși, că n-am văzut. Ce pol a fost? A pus pol pe Donk, Twitch Donk, tu aș... Ok. Donk, aș... Caterinca, mă, ce ai aici, bun. Caterinca și PGL-ul. Dai seama cum e românul ăla care face polurile pe oficial. Full meme. Bun. Bun. Valera, tot o puritoare de-asta ai, mă, frate. Mamă, iau, am treci. JL with a smoke walk while his teammates are getting dealt with in the outer yard. Chopper will finish off Alexi B eventually, and so the rifles come out for Spirit. There is success right away. One man left to get past it. JL never even gets a chance, man. Mamă, full read la runda asta aici, full read direct. O rundă un pic scurtă. And it's a flawless first round from Spirit. Yeah, they're here. They are very much here. You know, I admire the pacey call right off a bonus round. You have SMGs go for quick main drop. A fost bonus round oricum. Am încercat bine aici, dacă pe căleam ceva bit cu ăla repede acolo close range, era greu, n-am prea avea ce rundă să dai MP5 ăla decât Rush sau de-astea, știi? Dar cred că Rush era mai bine, erau 2 maxim, cred. De fapt nu, era și Donk, dar Donk s-a dat în spate după că și-a dat seama de rundă. Asta e importantă, runda asta. Aici e important. Mi-au luat toți armurul mare, nu? Nu știu ce să zic de ei cu Galil. Mamă, GL, Mac, da. Deci în foc, măi, Alex, măi. I'll trade this one favorably. Those pistols fed to Team Spirit. Sacrifices that might be in vain here for NAVI. As Spirit loop more bodies into the picture, into the site. They're ready to shut NAVI out of any sort of late A play. Wonderful. Still hoping he's given this fight through main. But Shiro back there. Little wiggle and jiggle as Wonderful goes into him. And that leaves it all on bit. He's got time to play with, but that's the only thing. What a homing missile play for Donkey. Here's a player's CT vent. He runs from main, just in front of the door, and hunts that kill down. Just unrelenting. And you've got to give it to Chop. A good head on his shoulders. He didn't miss the molly hut. He actually holds it for a few seconds. And Navi throw the outside smokes. They throw one bit of util into A. Then Chopper drops the molly. That ruins the whole round for Navi. Their split timing is cut in two. Alexi gets outdoor with a bomb. No one makes it out of hut. Navi can't trade those kills backside. So just Chopper holding onto that Molotov for 10 extra seconds and not using it for an A rush, calling Navi's bluff. Doesn't fall into the predictable pattern, even though it's only the second gun round. Nice. E bună ca ăsta, Hero. Important e că să stea full eco. Contează și ca ăsta, ești nebun. Contează. Donk's loving it. And he screens Chopper previously. This would be his third major playoff appearance with 3 different Spirit squads now. Dexter, Wonderful, and now Shiro. He's had his fair share of AWPers. And remember, this is his 8th major attendance, right? He's falling into the category of like legendary CS game leaders at this point. He has been to 4 with Vega. Mamă, 3-2 la băia. Now his 4th with Spirit as well. Bă, meciurile astea două contează mult la piche. Rău de tot. And his strongest team yet as well. I think even the change to CS2 feels like it's bought a bit more out of his individual form. He's defo looked really good individually. He's always been a fragging IGL. Yeah. But you feel he has great impact in these rounds. This one is just a lowly kind of eco round for Navi. They've got that one saved gun on bit. But clutching at straws to find anything. Se pare că Sara s-a vopsit? Ce?
Ce culoare are în cap? E violet, așa spre roșu. Nu știu, că a fost blond, după care s-a făcut... Uite să te uiți să vezi că merge spre Vișineu așa un pic. Cred că e concursul și vopseaua, nu? E cu CFR-ul, cred. CFR Cluj. Lore CFR. He's going back for a Glock. Well, I wish him luck. Maybe he can hold this lobby push as the rest of Navi hit ramp. Yeah, I mean, it's too quiet everywhere else. They've got a funny feeling about ramp. Navi haven't tested it yet, and so having to run into this on the low buy feels obvious to Spirit. Shiro keeps them in check. Doar unul jos, wounded. Even that AK brought down low in the skirmish for ramp control. Faked out. They make footsteps B, but they're coming back up. Shiro is still here. He's got to be very cautious right now. They grabbed a gun. Shiro just gets out. E doar donk jos, mă, și le-a zis că nu s-au. Nothing has come his way. A fost rea și asta cu GL în cabană, sincer. N-a fost rea și asta, sincer. Dar nu mai au timp oricum. Măcar îți dea damage lângă asta. Nice. Able to get out with another money-making round, right? 4 alive. Chopper drops his molly door with 10 seconds left. Like, that's crazy. He's still got it in 10 seconds. There's no doubt in his read of the game. I mean, all the kind of rotates there in the mid-round of that one were perfect for Team Spirit. They were double at ramp. By the time that A hit comes in, as you said, cred că e momentul, nu? Hai cu spamul, băi, că trebuie să ia rundele, nu? Hai peluza naviniană, în picioare, în picioare, în picioare. Hai cu spam cu Navi, băi. Uite anti-ul ăsta, vezi, al Chopper. Dă ori direct așa în cabană în caz că era și ori dă la ușă, depinde cum știe că atacă echipele. Gen jucătorul de primul spawn de obicei sau care ajunge prin heaven pe acolo, sare pe side, dă ori îl dă din mers așa spre ușă, ori îl dă în cabană. E un counter bun pentru orice rush. Bă, sunt 3 afară, e bine gen dacă intră B. Că uite, și Shiro ăla e afară cu AWP-ul, și Donk și Chopper sunt în main, și ăla e în secret, deci tot focusul e pe ce face ei acolo, pe... Oh, bună. Deci e bine. E bine, e... Mă rog. S-au dus 2 jos. Bravo, Mihai. Bravo, băi, Mihai. Prima, da, bună. 2 ADB, dacă intră bine acum... Intra. Da. Ești polar aici, jos. Bine, se... Asta? 3 acum, mă rog că vine asta în main. Mamă, știu, bă, știu. Pressure's on for Magix, but Shiro is moving in just at the perfect moment, gonna get himself set up in heaven. 2 players in the site to deal with. Magix doing it all single-handedly. They never even knew about Shiro here. He'll come as a nasty surprise. JL is suspicious. Trying to look for him, but time is of the essence. Time is the problem, and Shiro waits. Nice try, nice try, nice try. Rewarded with a lockout on the top site. NAVI try going back to that time and time again. 5v4 in this round. But they'll get locked out. He gives absolutely nothing away. The goal to just hide backside bait Magix, who somehow gets a double kill out of nowhere, and Shiro leaves it to the final n-a făcut pic pe shift, da. L-a ținut și după care i-a dat W acolo, dar nu mai avea timp. I-a făcut pic normal GL, dar i-a făcut pic la alt unghi cum ar veni, adică voia să fie undeva mai în dreapta, să știa să fie un pic mai în dreapta. Nu avea timp, dacă avea timp mai mult putea să-l joace pe Shiro ăla, dar hai să vedem. Un eco, ceva, nu știu. Să-ți tragă niște rachete, ceva. Ce le trage Velma? He's rolling so hard, chat. Este scriptonit. Hai să vedem că nu e gata meciul, dar au bătut o singură dată până acum Spirit. 4-3 acolo. Și se joacă chat la Mongols cu aia, ce harte. Door smoke, so Spirit don't necessarily have all the info here. A bit of paranoia in their minds. Donk checking over his shoulder, but nothing to worry about. NAVI are skirting this outside cross right now. Inferno și Mongol sunt Tero. Da, au luat rundă bună Mongols acolo la 3-3. Pretty subdued out in the yard, but this could be his moment.
His contact's taken outside. He's going to swing out and deal with Alexi. Donk gets that ball rolling, but doesn't elect to keep fighting here. Ooh, will swing back up the second time around, and that's when JL gets the better of him. It's all on this fight here. An open runway, but tarmac closed now as JL is left in a 1v3. Da, n-aveau ales Nuke. Bă, au ales cu motiv, îți dai seama, probabil, ori să surprindă, ori au pregătit ceva diferit. Că au jucat ieri Nuke, adică nu e ca și cum... Dar am văzut că au tot evitat Anubis în ultimul timp. Am văzut și acum i-au banat Anubis, adică la ultima hartă au banat cumva, cred că n-a mers Anubisul bine la prag, sau nu dau seama care e faza. Au banat Anubis și cu G2 la fel, adică putea să joace Anubis și acolo și tot așa au banat și aici la fel. GL joacă singur? Bă, i-a omor la pistoale și la prima rundă, după nu prea mai pus fraguri așa multe. Vezi că n-are nimeni prea multe fraguri la Navi. Trebuie să dea drumul acolo, l-au culcat pe Donk ăsta un pic, așa l-au ținut pe chill pe asta, dar cumva îi omoară ceilalți. And so even in these rounds where you're getting Donk, you're kind of dealing with him out in the yard. It's not giving you the freedom that you think it will if you're Navi. Yeah, you can tell that Navi have, done their work coming into this game. This is their map pick. They know they will start T-side, and we've seen a couple of cool ideas. Mă, că-s exagerate cotele astea. 1.18 auzi? Da, avea 1.30. Păi da, dar 5-2 deja versus Navi pe harta lor, îți dai seama că înclină balanța un pic. Dar asta nu înseamnă că nu se știe. Dar Navi n-au mai jucat de mult timp și cine știe ce au făcut pe acolo. N-au antistrat deloc Spirit. Bine, nici... Navi ar trebui să știe câteva chestii de la Spirit, to be honest. Vânător a zis ce ai zis tu acum 30 secunde, adică... Trebuie să aleagă Vertigo? Păi nu joacă Navi Vertigo. Știi care e avantajul lui Spirit la Veto? Că nici Navi nu joacă atât de bine Inferno permabanul lor, știi? Că dacă... Na. Poate mai căleau, poate mai făceau ceva. Dacă... Treia iar. Bravo, că intra bine Ime, e bine Ime acolo. Da, e... Bună, bă, bună. Nu se așteptau la asta, au schimbat aici. Bravo, hai că bine, 3 pe 0 deja, hai că bine. Let's go. And Spirit are just too far removed. They lose these players up in heaven. Oi, mamă. Bravo, am luat și o flash. 4-6 Donk până acum. L-au ținut destul de liniștit pe Donk. Vezi, au schimbat niște chestii. Nu mai e doar Ime afară, e beat, alte timing-uri, alte chestii. Au mai schimbat niște chestii, au un plan, 100%, n-au ales Nuke de fraierii, da? Și ăștia alții joacă. Navi mereu nu joacă Vertigo, nu am un protocol. Bă, e vorba de ce știe și coach-ul cumva, adică la modul... Deci când echipa asta, GL, juca Vertigo, singurul care nu juca Vertigo, mă rog, erau Simple și Beat la momentul respectiv care nu jucau Vertigo. Dar dacă e o echipă cu total nouă, încerci să joci, adică încerci să abordezi hărți pe care le știu jucătorii care au rămas, plus coach-ul, ca să ai deja un sistem în care doi jucători știu ce au de făcut. Nu e chiar așa ușor, că probabil Navi ar putea să joace Vertigo, că na, ei juca Vertigo la Gamery chiar o făcea bine, GL la fel juca la Apex, Alexi n-a jucat harta asta, oricum e greu, cred că știe în principiu toate hărțile. Spirit also dumped all their util instantly in A because Navi called a pause. So they were. Crezi că mâinile reci? Nu prea sunt, Soto. Crezi că nu prea sunt atât de mulți jucători care, atât de multe echipe care să joace 7 hărți. Adică sunt destul de... Și e machiat Alexi cu lumina asta, mă jur. Uite mă, s-a vopsit ăsta, mă, na. Sau e de la lumina? Nu, mă, e de la lumina, așa era, tot culoarea asta era, dar poate s-a mai dus, poate s-a mai... Că el, nu culoarea lui naturală, dar așa s-a vopsit la rămărât cum ar veni și a rămas așa. Ideea era că te vopsești peste culoarea ta naturală, când te mai speli se mai duce culoarea, se mai... 7.000 de personaje, doar 4.000 de like-uri, cine vrea, frate, și are plăcere, nu-i problemă. Cine mai mărbit sau Donk? Amândoi. Donk e pe val acum. Amândoi trag bine. Really struggled to kind of get the ball rolling in this game as Donk. And so Navi
Want to send a bit of a message here as they creep up outside. Now Shiro, this is the adjustment that AWP often found rolling over towards the heavens of ramp. This time teed up down towards secret early. They keep re-smoking their smoke walls, right? They've just done another one on the fly. 4 smokes used across outside, none remaining. Cum o vezi? O să facă strafe la unghiul ăsta, 100% e standardul unghiul ăsta aici. Fallback options, plenty of targets. Won't hit that first shot, and he goes all the way back. Getting closer now, step up in the vent. That's a collateral, wonderful on the other side of it. Shiro trying to deliver around to Spirit down in the vents. It will get contained. NAVI put a stop to Shiro and Donk on that rotate. But they have to slow it down now. They're worlds apart. JL waiting in the vent for Bit to try and open up this top Dacă îl omoară Bit pe ăsta aici pe Magisk, e bine rău. Good angle for him to deal with the hot water. Bravo, bună rău, se urcă gen. Bună rău, s-a schimbat runda aici. And so NAVI have clawed their way back into this. Shiro's heroics down towards lower. That double you thought would have been enough for Team Spirit. Au ratat molul, bă. Are și molotov, băi, și se urcă ăsta aici. Chopper slowly o să-l țină ascends up oricum. into the heavens only to go tumbling out of them. That draws JL's attention away. Zontic is terrified about coming up the vent, but Chopper has alleviated a lot of that pressure now. It's just JL catching the first man, but Chopper will deliver. The way they both bait for each other there, right? Presiune aici la Bit, arătat aici că s-a bătut full decisiv aici, nu știu. Like they're just trying to draw the NAVI players to O să look in joci the și wrong post place. plantul aici, aici. Very ugly O să joci fight și from post Bit. plantul aici. That did not look pretty swinging heaven. Like you got to Înseamnă un molotov greșit sau o grenadă greșită? Ia uite. Very messy spray. A luat-o la runda acolo. Da, nu cred că nu l-au prins pe ăla, adică cumva n-a schimbat foarte mult. Și dacă nimerea molotov, oricum pleca de acolo. Se mai aveau timp să repoziționeze, așa zic, așa cred eu, nu știu. Bă, ideea e că oricum ăla a făcut pas. Dacă prindea timing și s-a urcat direct pe shift și l-a omorat pe gel, de aici că n-a făcut pas, uite, aici Bit i-a făcut pic, cum ar veni, știi? L-a omorât Chopper. Corect. Dacă îi trăgea Bit aici, nice. Au și puțin noroc. Și aici i-a omorât Shiro 2, adică l-a omorât pe ei mei, a dat și tagul ăla și l-a omorât și pe următor, adică un pic al... Na, și joacă bine și ăștia, mă, ce vrei, și acum joacă bine și ăștia, n-ai ce să faci. Adică nu e rău început, oricum 6-3 pe teroponiu nu e rău, dar... E best of 3, da. 5-4 la Mongol, 5-5, haide băi, Pain, băi! Hai Pain-ule! Mamă, ce meci acolo la 0-3. Și au eco ăștia, bă. 5-5 și au eco, e bine rău. Ce ai? 6-5, poate 7-5 pentru Pain ar fi tank. Nu sunt major winners, cum să joace. Nu sunt major winners Spirit. Spirit au câștigat Katowice nu e major. Păi asta e că lumea are impresia că doar NAVI trebuie să câștige. Joacă bine și ăștia ce au câștigat Katowicele sunt poate cea mai formă echipă în momentul de față. Somewhere different almost every round of this game, you know, he's playing very good CT side on the Bravo, Bit. Bună! Ce faci, băi, domn pe afară pe aici? Îți trebuie autorizație. There's a response. Zontic's back garage. They'll slide into main. Chopper doesn't hear it, but he still takes the kill. Mai e încă una aici, oricum nu se așteaptă și la asta. Magic's up on top of the rafters. JL trying to carve a path. Ce main. Nu. E bomba afară sau de ce s-au dus acolo? Nu era bomba afară, de ce? Era bomba la Alex, era aici. Nu vei trece de joacă, bine mă, domnule. Chiar Chiar arată mult. Era greșit, incredibil. Dar ce facem, îl dăm coș? Dă cu panou. Wonderful, make that call. Any hesitation, he's dead. Man, here's the thing that's hurting for NAVI. They feel like, you know, they've really done a good job of nullifying Donk's impact here, right? He's really struggling outside, and NAVI consistently getting the better of him. But, you know, you prep for Donk, you plan to deal with him. Then you got to worry about the rest of Spirit, and that's still a beast in its own right, man. All the individuals looking lights out right now for the Spirit squad. A bit shooting though, JL shooting. Nu mi-a ieșit din perspectiva ta 2-3 jucători pro care pe Go erau 0, acum pe sus paletă sau invers. Sunt câțiva care au scos la paletă, niciunul, adică... Poate D6 să zici, dar din nou a schimbat echipa, a schimbat jocul, a schimbat... Nu știu, multe chestii, nu e chiar așa. Nu e greu să zici care sunt full paletă, adică au scăzut și Nico și Hunter a scăzut în nivel, adică... Expecting again something to end on this top side. That's where every round is finished for NAVI in this game.
Simple nu s-a jucat CS2, nu știu ce să zic, trebuie să vedem, că așa a jucat un mici la Falcons, dar nu pot să-l bag în categorie. Clar nu are același nivel, că nu s-a jucat câteva luni, dar nici să zici că e paletă. Nu să zici de rege că e paletă. Always ready to go is this Shiro AWP. He hangs around for another fight. It's a little ugly at Azontic, sure. It's going to give away this ramp room, but Spirit know where Na'Vi can go from this. They know what they can do, and if you look at Chopper, the move he's making, he's even playing up close to the ramp right now. We'll start to creep back down as it all goes quiet in the ramp room. Donk is actually trying to play a late round here, and this is really nice because EMA is still lurking red outside. Keep your eyes on that for later in the round, where EMA will end up. If he's just here to cut rotations, they might feel safe enough to drop vent anyway. L-a văzut și pe EMA. Și-au info acum. First off for Wonderful immediately gets dropped over to Captain Alexi as he's low on health. Nu l-a văzut de fapt, stai, nu l-a văzut acolo. Chopper playing the long game here. Ready to swing out. He'll deny that plant for the time. E bine, am murit fix ăsta low, nu-i problemă. Bravo, Imhe. Bravo, rege. Bună, bă, bravo. Rege! Cum le tai tu rotațiile la ăștia? Now it's all eyes on Donk. Hasn't had to do much in the game so far, but this 1v3 could be the start of Donk going demon mode. First kill found. Time ticking off of that bomb. He knows about Ema's rotate down the vent, but Ema is not looking to fight him, not looking to pressure him. Sometimes that's the way you got to do it. Doors swung open, missed shot for Donk. Util ringing out from the control room. Donk's time in the round draws to a close. It's just JL left to beat, but he doesn't have to give him this fight. And so winning it to time is the protocol here for Na'Vi. Bună. 7-4, e bine. Hai și ultima, hai și ultima, hai și ultima. Și un 7-5 corect. Un 7-5 corect. E bine, Poniuc, ce ai? Hai și ultima. Bravo, rege! Acum au creat spațiu bine, îți dai seama cu fragurile alea acolo. Andrei, ăla cu tine pe live se bucură că bate Spirit? Da, mă, că e de la PGL, trebuie să fie 1 cu 1. a avut Donk? Cred că oricum au bani, mă, Spirit, sincer. Cred că au bani Spirit, pe honest. 7-5 și... Mamă, de fapt, dacă murea era mai bine, chiar n-aveau așa mulți bani. Hai runda asta, că sunt prime aici. Dar uite... Dacă îi trăgea aici e-mail era și mai bine, ești de bun, era tank, pentru că dacă îi trăgea aici murea și aveau și mai puține, cred. Sau, Donk a avut 11, 200.000 de oameni la Gaules, pe la Pain acolo e groasă, 6-5 Pain, nu bă, haide, Pain-ul șocolat. A intrat Donk site full W? Da. Vreau să întreb ceva. Ai, și se face 6-6 acolo, spatul la 2. 3 la 2 bomba pus. Zi. 7-5 și... Soalele! Hai să vedem. Hai cu spamul și runda asta, mergi. Da, pe doar runda... Cum adică și runda asta? N-am mai făcut de mult. Hai, că am adormit un pic pe luza naviniană. În picioare, hai cu like-urile, băi, hai să faci și noi 5.000 de like-uri, suntem 7.500 de oameni. Și nu uitați, semnesc la Morin Mărți în chat, n-am acum tricourile, le-am avut ieri, cealaltă ieri și the day after alaltă, the day before alaltă. And Na'Vi might not be ready for this pace. Smoke in at the back. That's going to taper off the aggression. Bravo, quite wonderful up on T. Bă, ce obraznic e ăsta, că vine să le iau de percene. Trebuie să s-a băgat W. Lobby control they've started around with. That was like organized for Spirit. They were insta pushing ramp, smoking the T entrance, Donk rushing hut with his spawn. That could have gone very wrong if Na'Vi set up a default in the lobby. E bun, bă, continua spam acolo, bă. Hai cu spam, bă, că nu-i gata runda. Nu am o cameră secretă, nu pentru artificii. Nu. Nu. Deci Mel ține pe ăla în secret, pe Chopper, nu? Și nu-l știu pe EM secret aici. No. Ema not able to win that, and that might be the fight that lets Na'Vi down. They lose their point man down towards lower. That's now it all gets called into question. Donk's finally here to play. As he doubles up from main, it's all back on to JL, topping the charts for Na'Vi, sure, but goes no further. Spirit lock it down with lobby control. A fast play on the low econ round. Spirit's response is swift. Bun. Na'Vi, they thought they were finally going to start, you know, vying for Era o control of 4, the e bine game o in 4, e that bine o final 4. round of the half. E bine o 4, e bine. And they get hit with a haymaker from Team Spirit. Get frazzled in the lobby. And I mean, yeah, again, a couple of these rounds where it feels like, you know, if Na'Vi want to be winning rounds, hai pistoalele iar. Hai pistoalele iar. like Ema onto Chopper here.
That was the make or break. That Mamă, full unglonță. 5-7, full unglonte. Da, mă, ce ai bun Dong, bă, terminați-vă, mă, că... Bă, nu știu ăștia care nu suportă pe Dong Real, de ce nu suportă, că e nou copil meu la counter-lui. Real vorbind, n-ai ce să... Așa că mai râzi de el, mai astea, mai că țipă urât, altceva, dar... E rege Dong, n-ai ce să-i faci, joacă bine. Se vede care... Ce fac ăștia, mă, așa afară, oh, atenție, hai, Wonderful, ia unul cu tine. Nu, e unul cu tine. And so Donk has been charging up throughout that first half. You got to see a couple of glimmers of it. One shy in the 1v3, double up to close that last round. Bună, JL, bravo. JL will silence him. Doing all he can to keep NAVI in this is JL. Bravo, JL, bună. Yard locked down for now. For now, but they've lost all sight. Smoke is down. Alexi's trying to gain info, but he's just missed his timing. If Chopper can make noise B, they can late play Garage Goosh, and second USP comes to help out, but NAVI might have to concede. Cred că a văzut bomba în hambar, știu că e bomba în hambar. Mamă, și-a lăsat cap. Everyone who's tried to fight them, dink down to 9 and 4 HP. Te duc jos, mă, și Chopper ăsta ține ventul. EMA, 3 kills deep. Had that 1-2K on the lurk, but that's all he's ever had going for him. And he is now the make or break of this round for NAVI. Dead immediately down in the vents. And Alexi left shaking his head as this one unravels for NAVI. Those fights are not favorable for Spirit. Like, those are fights that they shouldn't be winning, but they both dink NAVI players. It's all Alexi. Eu am mare încredere în băiatul ăsta că poate lua runda cu 9 HP. He spots magic, but the swing comes out and Chopper finishes off the job that his team started. Just those garage to hell fights, and NAVI get executed. I mean, the system's just so pare good că au for apărut Spirit, handle the way spirit that they ăștia play off of toate each rundele, other, ești those nebun. sorts of Toate rounds. rundele cumva Makes sunt it bine. really hard for Nu se NAVI to explic. try Joacă and foarte fight bine back ca in. I mean, all echipă. of these fights that NAVI are kind of throwing out towards hell are essentially these like 1v2 peaks out towards the yard, right? Spirit have always got that second player there, someone ready to play off the back of their teammate. We might have a screamer in this one, triple Zeus. Hai să vedem. Tried to make it work in the first half. Now he's on the better side to do it. They outdoor the worst possible chance. It's actually the Deagle, not the Zeus that comes through. There's plenty more where that came from. EMA getting spammed through, mollied out. There's nowhere to go. Boxed in like a piece on this Tetris box. Shows the USP. The Zeus baiting them in. No connection. And a clean clinical for Team Spirit. I like that they tried, but Spirit avoid the hut. None of your funny games. Despre se forțează Zeusurile astea aici, de bun poniuc. Joacă ca lumea, ce-i? And so now we arrive at a really awkward moment for NAVI, right? Like, there's been moments in this game where they felt like, you know, if one or two rounds are just gonna... Nu te cred, mă, Dong, că faci asta și scap versus Zeus. Incredibil, ești de bun. These rounds have gone differently. If they found a little more success in some of those 5v4s they were able to squeak out in the first half, this could have been a better game for them. But now we hit this point where there's really like one rifle round left in this game, a chance for NAVI to try and stem the bleeding. If they fall short in this round right here, this one's as good as done, and it's not even close. You don't even make it. Uite ce baie aici, bă. If they had, if they could, if they won. But that's the thing about Spirit. Oh, și Wonderful, nici Wonderful, uite ce fac amândoi, nici. Doar ce el i-am pușcat așa un pic și a luat confidence la început. Plus 3, minus 3. Nu e mare diferență. Foarte bun Spirit, oricum poniuc. Cam de ce au jucat la Blast-ul ăla, fără Dong și fără aia. Eu am bătut poniuc, nu știu pe cine, fără Dong, și fără Magix. Fără Magix. It's a crazy world we're living in. Donk crossing through these smokes out in the yard. He can't flick back to Alexi in time. Mamă, era să moare mei, era să-l omoare Donk. Am omorât Chopper pe mare. Forced into the smoke, they naded open. And so already in a must-win round for NAVI, they left a man down. They need someone to step up and fill the boots. JL has been that man throughout the game. And so he'll reclaim that 3-on-3.
Bravo, bă, gel, bă. Bravo, bun, hai, e bine. Bravo, băi. Hai, asta 10-6 și se joacă, nice. Hai, Gel, ai pe Bun, hai că a fost un timing bun, hai, Gel, meciul tău, ia în spate, bro, ia în spate, Gel. Ia în spate, Gel, ia în spate, hai, tată. O să caut steagul Lituaniei în acest moment. Hai, dar la UC. UC ne va duce spre victorie. Sper să-l găsesc. Haide, mă. 2-3 runde de-astea. Dar să aibă și image și Wonderful 2 runde bune să-și revină acolo. Poate și un pic beat și se echilibra. Mamă, importantă rău runda asta aici. 10-6 și poate 10-7 și se joacă altfel. Cu economie. Hai cu spamul, bă, că e important. Auzi, a zis băiatul ăsta, Jax, care se pricepe, că mai bine când... Very important round, very important round. Haide, haide, dacă a zis el, înseamnă că trebuie să ne ridicăm în picioare, băi. Takes an upgrade, a mighty upgrade. Nice shot. I mean, this is the round where they've done their deal with the devil. They've put the AK in Donk's hands, and they're going to see if he can deliver something to Team Spirit here. But it's just the one and done. Wonderful taps him out in reply. That AK will get salvaged at least. Magix gets his paws on it. Atenție, ce se întâmplă aici? Bravo. Walking into Ema recognizes that. Good catch. Au info tot că nu Da. Bun asta aici, foarte important asta. Și, mă rog, mult mai important ce a făcut și Wonderful acolo. Ce ai? Tras de Donk ăla. Aia, echilibrat un pic balanța. Acum au mult info. Crezi că salvează ăștia? Nu salvează, nu. O să vină înapoi în lobby și o să facă split, na. Să vedem ce setup își fac. Au și molotove să dea pe cabană. Ideea e că știu, teoretic, ok, au lăsat rampa tot timpul liber, nu cred că au info la rampă, că Wonderful a fost afară, Beat a coborât. Imei aici cred că are shadow advantage, teoretic, Shiro l-a văzut. Just wants that info, 20 seconds though, doesn't need to overcommit to this kill. Shiro feigning that he's dropping lower, but this will be back to main for the A split. Ema, all eyes on you. Ready for this main component, but can't land the shot. Bună, rău. N-au timp, n-au timp. Bravo, bă. Come on, you Navi! Hai să nu salvezi. Bravo, bă, Gel, bravo! Haide, ia în spate, 22-30 vreau să faci Gel-ul meciul ăsta. Haide, băi! Hai, Justi! Nu găsesc bă ăsta cu Lituania. Bravo, hai, let's go. Not able to get JL off his high horse, and he rides on in with a 6th round for NAVI. Stick Justi! Mamă, direct duel Swan Gel 4-0, bine. Are 20, vreau să facă 30, ești bun. Vreau să facă 30 încă 8. Bun. L-am găsit, băi. Hai cu spamul cu... L-aveți pe telefoane pe ăștia care aveți iPhone. Mă rog, și cred că și dacă aveți Samsung. Ce ăla mă să moară Jana. Steagul Lituaniei, băi, frate. Ah, lol, pe PC se vede lătă. Da, că nu e pe YouTube. CQST. Dar cum nu steagurile pe YouTube, mă? Nu sunt, doar pe telefon sunt. Wow. Da, ăștia care suntem pe PC, vedem lătă. Are nimic, băi, frate. Bun, hai mă că se joacă bine, 10-7, o să aibă AWP, prea multe utilități sunt doar următoare. Atenție, te rog, nu spune că îl ghidușesc pe GL cu asta, te rog. Sorry buddy, we might have bad news. Spirit, no, this is a Glock. He only has a Glock though. Uite, vede, dar nu poate să stea. Nu pot să cred. De unde să vad aici? Îl vede picioarele lui Wonderful aici. Uite. Uite, îl vezi? Îi vede piciorul. Ah, da. Even where he's aiming there, you still have to wallbang. Da, nu. El poate sta în picioare. Da, uite, văd că nu prea, ideea e că aici dacă se mișcă, nu prea are acuratețe. Acum a găsit un punct în care poate să stea, dar dacă începe să tragă, nu mai poate să facă prea multe chestii. Nu prea, în triple boost nu e chiar așa ușor să stai. Trebuie să fii mereu blocat într-un perete, că mereu aluneci. Hai, Justi. Here he is, Big JL, the big hero of this. Just 2 kills as he will get overrun. The Glocks find a kill. Bravo, Rege! Bravo, Rege, când nu merge jocul, e buciunecu. Merge, mă, șunecul și aici. Uite, mai crește, na. Așa, Rege. Hat-trick, bravo, frate. Hai runda asta, bă. Și runda asta, 10-7, hai că spam runda asta la 10-7 aici, să se echilibreze un pic meci. Haide. Haide. Sick, Miha.
See in the background, Blade was being very vocal on the other side. Ăla e că o trag și eu. Cred că străgeau ăștia și cu cuțitul. Ți-l aruncau direct în căpățână, ce ai? E ușor, frate, să joci aici când vă spune ce ai. N-ai contracție, frate. And outsmart one another in this clash of titans to decide who goes through straight to the playoffs 3-0. Chat, suntem 7900 de oameni. Hai să băgăm și noi un like, să facem 5000 acolo, nu mai fiți gogoșari. Un like mic. Un like mic. Chat, we need positivity, chat, we need positivity. We need to play with balls here. And we need positivity, cum auzi Vitality. Cred că l-am pus squad killer pe Mihai, mă, nu pot să cred. Sau nu, l-am pus pe plaie la squad killer și au pierdut la 1. Bun. Bun booster. Un booster. Gonna pitch questions the way o să spar of chiar bine. NAVI. They even try and nade it to get that info, but it goes a little deep. Ema's now up and over. They should be assured that no one's made it down at this rate. It's just nu mai joacă afară mea, nu? Due diligence. Dar nu joacă afară niciodată, el, mă, Alexia afară pe counter, el e doar counter. Da, sorry. Doar pe counter joacă. Blowing open the smoke is Alexi. That kind of thwarts the game plan here for Spirit. Comes back instead, tries to battle out in the yard. Goes back for Alexi and that revenge ends up paying the price for it. Chopper makes it across in a garage, sure, but Alexi's heard this. E singur Alexi aici, dar... suspicious about the garage walk. Ema feels like he's been letting NAVI down, and so if he can hold back this door play, if he can kind of keep them in check here, that would be massive. Responds with the first, it's ugly for Zontix. Can't take it any further. There's still more support, lies in wait at the back of the site. JL trying to be this hero figure that NAVI can depend upon. A lot of damage done, but not the kill. Instead, it's going to fall to Bit, who's been now dealt with. Shiro down to the clutch, down to the 1v1, and it's wonderful to beat. Moving back, tries to fake him out with the Bravo, Biasara, bravo! Wonderful! Bună! Câte emoții ați avut? Eu o să scriu 0. Eu scriu 2. Nu, 0,5. Scrii și tu, Cosmin. O emoție poate, o emoție mică poate, o emoție mică poate. Uite, schimb și aici și pun la așa o emoție, 1. Am pus 1 pentru că am avut o singură emoție. Ce vreți să vă mint? Dacă am avut o emoție, o singură emoție, frate, am avut. O singură emoție, n-a fost mai mult de o emoție. Ce vrei? A făcut timp farbal de auzi. Doar o emoție, frate, doar o emoție, ce ai? A bătut inima invers. Doar o singură emoție. Atenție la această rundă de eco, vă rog. Băieți. Wonderful makes it work. 1v2 and NAVI have put Spirit on pistols. Gonna be a ramp explosion bits here. Hai, Valera, să închizi și tu un pic aici, like. How many before he gives it up? A lot of damage, and they might take one as well as he drops into the safety. They're going to try and filter in together, make sure the spacing is tight, get this trade off, but Bit looking for a multi-kill. Ema's here for support. Yeah, able to hold the line, able to withstand these pistols for now. They will chase down Bit eventually. But Ema's still knocking around back in the control room. Has support in Alexi over towards the doors, so even getting this bomb across is a touchy subject for Team Spirit. That's a big kill. Ema kind of lets it go in that head-to-head, and now they chase down Alexi B. Chopper making magic happen. That bomb plant is now locked in for Spirit. Suddenly it's NAVI on the clock. Wonderful might have to step up again. He's got JL with him. These are the two players you want here for NAVI. 3-2-1, and in comes the swing. They don't even need to trade. Chopper takes it again. His third kill from the captain. Another clutch from Wonderful. That's what's needed here. Hai, Wonderful, simplul nostru, bă. He's got two players left to find. Chopper in the sight, tucked up on the rafters. Missed timing for Wonderful. Look in the ray. He flicks back to him. And now just Donk is the one to beat. Bested Shiro in the 1v1 last time. Now toe-to-toe with the... Bravo, Sara! Ce le faci, copile? Makes it happen! O să tastez. Tastează, haide, voi tasta și eu. O să tastez 2. Eu nu v-am făcut chiar așa, o să pun 0. 2. O să pun 0. 2. Am tastat 2. Am tastat 2. Am tastat 2. Dați și voi un like. Dați și voi un like să vină Spacardinu. Dați și voi un like să vină Spacardinu. Bă, eu când am spus că NAVI e ca Barcelona, bă, chiar este o echipă care nu te lasă să adormi. Pentru că nu știi când poți să nu mai fi. Și oprește inima și gata. Și sal. 12 cu 14, Doncă. But it's about the momentum closing up. It's about NAVI believing that they can win this game.
And right now, they are right there. Donk had enough. Chasing quick Foarte, bă, runda asta aici e tricky rău, ești nebun, n-a numai deloc bani. Aici runda asta e tank dacă o iau. Ce-i face Alexi lui Donk? Bravo, bă, excelent. Lol, double up, acum văd două AWP-uri, bă. Wow. It's a pretty heavy purchase to be bringing in this late in the game, especially when the last few rounds have come down to clutches from Wonderful. So let's hope that that's worth it for NAVI and that this doesn't come back to bite them, because a missed shot from that orb. Now they're closing in on Bit. Chopper's already down through Secret, and he's cooking up a very big backstab here. Bit just leaves the angle. Gonna try and take it back with the AWP, but Chopper runs him down. One man left, and Ema is silenced immediately. These lower takes, 4 teams finding success to open up. De ce double up, mă? De ce double up la runda asta, bă? Mamă, dar și Beat e off-row azi, ești nebun. Și Beat e off-row de tot. That's what comes with the double up purchase. That's what comes with the last 2 rounds coming down to clutches. The money is not there for NAVI. And so even though they've been hanging on, even though Wonderful and JL have kept them in this game, they can't justify going for this 3v4. Și GR dă SMG. Mă rog, am dat de SMG, e bine, e bine. Da, nu știu de ce. Nu știu ce și-au luat Polar. Dacă nimerea era perfect, să stai seama. Dacă omora unul la rampă acolo era altceva, știi? Dar... Bă, l-a scăpat acolo pentru că era în avantaj. Dacă nu erau 5 la 4, se bătea imediat cu Chopper acolo la 4 la 4. La 4 la 4 o dădea cu el. Știi? Mă rog, până că nu știa că e dacă e singur sau nu, dar la 4 la 4 o dădea cu el, cred. Sau la 4 la 3 la 4, dacă era un dezavantaj. Dar așa fiind în avantaj, au încercat să facă crossfire, că dacă Beat făcea frag, dăduse smoke pe dreapta și țineau după amândoi stânga și cumva era bine, știi, adică își făceau crossfire, au încercat să joace împreună și dar arata Beat acolo oricum. Greu, nu știu, e greu. Mă adică stai la contact, Beat, mă, ce ai? Ia stai la contact, a tras la rampă și s-a dat jos. Ce stai la contact, ce ai? His 8th major appearance, his best team yet. And he has had his impact on this team. A ratat acolo, dacă îl omora și pe ăla la rampă sau după pe ăla la geam, erau așa, ești de bun, erau bine. Da. Na, ai ce să faci? Mai ratezi, mai... Ce major are gel până acum? Nice. Deci a stat imea acolo și după coloana din side pentru că era Beat în viață și stătea cum ar veni o Fangle. Adică te aștepți să stai acolo și el stătea o Fangle în cazul în care ieșeau de sub el să-i omoare sau dacă ieșeau de pe stânga să-l dubleze pe Beat cumva. Asta era crossfire-ul. Acolo te aștepți să fie, n-ați dai seama în poziția aia, adică... Hai să nu runda asta. Mamă, și Donk, 12 cu 15, atenție Donk. Atât că reviem, Shiro, Carry. Mamă, Chopper, Shiro, adevărat. Runda asta, a tot au bani Spirit. Schimbat, că nimeni în rampă, bă, atenție, nimeni în rampă. Nimeni în rampă, atenție mare. And that has left ramp completely open. A gamble that NAVI want to make. Will they buckle at the fake on ramp? Util's getting thrown, but no one's moving in. That's wonderful top site. S-a dus Alexi la rampă, dar cred că știu că n-a intrat, sincer. Mamă, oricum ce se joacă aici la tier 1. Nimeni rampă, s-a dus ăla acolo. E bună Sara, da, eu răspund. Așa. Wonderful's not content with just one. He knows this isn't a one-kill game. This isn't one that's within those margins. He needs even more from this. And so him and Ema pushing into the lobby. They confirm that it's clear. They confirm that this util is just a fake. Chopper now spotted. They've got to deal with him while they've got him trapped in the lobby because the rest of Spirit are down in B, where JL now resides. Puts up the first. Donk knocked out. Wonderful already here. Teleported down to lower and ready to go. Just clapped and he'll get silenced. It's all e bine ce ai. E bine ce ai.
What a fantastic mid-round move for Wonderful to call. Bă, s-au băgat bine ăștia aici la ușă. Da, trebuie să fie proactivi în situația în care erau atâția, trebuia să facă ceva, știi? Și-au luat lobby-ul și-au dat seama că probabil o să plece rampă, de-aia au plecat și l-au ghidut și pe chopper ăsta. Proactive, and what a speedy rotation, as you said. Right behind Spirit now, 10-4 Bravo, Justi. to 11-10. Bravo, Justică. Te încau bani, Spirit. Dacă iau asta aici, e bine. Oh, ce nade. Ce să stă tare. Ține Wonder. Jigo de asta. Bună, l-au ținut. Ieșit. Magix does hit a good timing window on his push out through the hut. Spanwood connected. Bravo. Beamer still floating around in the T-vent, able to lock them out for now. Will get chased down by Bună. Magix, the front 2 la man, 2. but in comes Bună, 2 la 1. Ce ăsta era? Looking to put this one in a bag. It's just Chopper left. Molly out, Util pulled. Alexi, it's the clash of the leaders now. Brains on brains, and Braun might not even play a Bravo, Alexi! Ce bucat! Ăsta finlandez fără emoții ce ești! Chiar unde faceți Navi? Ne țineți cu sufletul aici? N-am înțeles nimic. Nu face nicăieri, frate, nimic. Dar stați în chat dacă ați înțeles ceva. Eu ăsta astăzi, nimic. Nimic. Back turned and game evened out. Oricum, 13-17, Donk, atenție mare. Ce animale ăștia cum ieșeau, wow. Asta e execuția, frate. Erau bani ăștia, mă, din au bani ăștia. Hai, n-aș, rezistați și la asta, rezistați și la asta. Mai au un molotov acum, nu poate să le mai facă exec. Au avut niște raid-uri aici, uite, iar Wonderful a ținut direct pe Donk, adică au avut niște raid-uri la ce fac Spirit. Bă, sară ăsta aici în buză. Mamă. You need that final 10% to be injected into the round, and Donk is trying to deliver that right now, running it down through Secret. Shiro getting chased in with the bomb behind him. Nu e nimeni jos, bă, a pierdut. Poate se întorc în vent. It's all down to this B play now. Chopper coming back up through main. They're hitting A. Bombs up through the vent. Right now they're pressuring the one player they know about in the lobby, but JL's got to keep his wits about him. He should never double up there. Turns and deals with Donk. Vreau viață, cred că, da, dar e un AWP în viață, nu contează așa de mult. Vin amândoi de sus, oare? Da. Bună. Wow. Se poate. It's his time to clutch now. 1v2, bit on the bomb. Chopper closing in. JL has hit every shot. He's got Bravo, băi, Gen! Ești Dumnezeu în acest meci! Nu se poate, ești Dumnezeu în acest meci! Wow! Wow! Incredibil! Incredibil! Wow! Ime era cu fața, sau cu spatele aici? Era un pic întors. Se uita spre în dreapta, așa, nu? Da, cred că ținea pe ăla, se gândea că e unul pe casă, poate, sau ceva. Nu știu. Se ducea să-l țină pe ăla din bază, cum ar veni, nu cred că s-așteptau să fie doi la radio. Că murise unul deja la radio și nu se gândea că celălalt e, cum ar veni, ține la ușă din bază. Doar că ăștia au stat doi la radio în setup acum. Ceea ce nu prea se face neapărat. Mamă, ce le face? Am zis că face, bă, 30. Am zis, bă, am zis 30. Am zis 30. Doamne, Justi. I mean, it was their plan, their play in the first half. Bit was destroying him off main roof. Mamă, ce a tras frumos oricum și... Ema coming up from secret as Donk did so many times in that CT side. He sees nothing. The fake out for Spirit is known by NAVI. Not a single yard play. Am molotave, bă. Ema will still have to dedicate here, but Bit can drop ramp at a moment's notice, and it feels like this is a game 12 pain. of the top Vamos, pain. Vamos, Brasil. Bravo, Brasil. Vamos, Brasil. And Wonderful could not be better positioned side by side with the top performer in the server, JL. Ce flash poți să-i dai aici lui
Wonderful. Au un singur flash, dar nu știu dacă e chopper ăla pe casă. Nu cred că e. Ba da, chopper e pe casă. Da. Dar poți să dubleze GL aici, adică depinde de situație. Au molotove, o să facă un exec, mamă, ce vine. Ema up through the vent. There's two players posted on the door. This is not a safe zone for Spirit. They burn alive in the Molotov. Wonderful. Now scoped in. 20 seconds. Bravo. This is a game of margin. A game of final second plays as Spirit move in. They get the opening kills. Wonderful's got to have a last stand, and he is run down. It's bit or bust in the 1-on-3 as Spirit look to carry us through into overtime. And they rotate up through the vent. This is not what Bit wants. This is not what he needs. Spirit might have done enough to keep the dream of Nuke flowing. Overtime. In through the lobby, and Chopper gets the better of it. Man, last second call from Spirit to hit the top side. They might lose players at the doors. They might go into the stack, but they prevail and they keep this one going into OT. Absolutely huge entry kills from Magix on that top side. He's not really been a massive factor in this map, but that is a time to shine. 4 players on the top site for NAVI. The top performers all together, the AWP at backside, JL hut roof, and they know it's coming. The fact that Ema even rotates vent shows they know it's coming, and it matters not. Magix breaks it open, and Spirit run it back. You cannot celebrate too soon when you're against a Spirit squad. We've got a game on our hands here, Harry. We really do, and I love the immediate pause. It's like Spirit have been waiting all this time to get this in, a chance to try and compose themselves a little bit, because there was no doubt it was getting away from them quickly since getting onto the T side. And so keeping themselves alive is nice, but it's not the goal for Spirit. Unde s-a dus Jax? S-a dus să facă șușu? Asta băi frate, că am băut și foarte multă apă, nu? Trebuie să faci tu un șușu, nu? Băi frate, incredibil. Fraților, nu mai stați să vă jucați CS, faceți ceva cu viețile voastre. Te bun, David. Bine ai venit pe stream-ul ăsta în care facem toți ceva cu viețile noastre. A surprising lack of outside control on CT sides in this game. Ema's going to change that tune by pushing aggressively. Something neither side has shown. Hai cu emoji-urile, bă, emoji-urile. Hai. N-am fost niciodată aici. You feel like for Spirit, they want more mileage out of Donk. They try to set him up in so many of these rounds, and it felt like Navi's whole goal was to bully him. Toată lumea, bă, care are membru, bă, și poate să facă un spam. Nu-l verificăm ăsta aici. Nu se poate, mă, doi viață, bă. Bă, dar bafta n-ai, bă, Mihai. Majorul ăsta să mor. Te-a pus ăștia pe steme! Bă, 1 viață, bă, nu se poate. GG Pain? Cum mă GG Pain? 13-11? This is 40 secunde bomba, bă. Și Molly. Unde e Alexi? They would have loved to have just up and left. That's huge info. You know where the bulk of Navi are. Instead, you're left running back in on a recovery mission for the bomb. Wonderful trying to control this and was so low. They're throwing everything at Wonderful, but it's not enough to bring him down. He keeps offering up these kills. JL by his side, and they will lock Spirit out of ramp. It's only Donk. 10 seconds left in the round. 10 seconds to make a difference, and Alexi can hear him on the rotate. Doesn't need to peek, doesn't need to fight. Donk doesn't have the time. Bravo, bă, Alexi, dă-te. Vine să înjure ești nebun. Bă, cât sânge să ai, bă. Ia uitați-vă, doamne. Bă, cât sânge să ai. Wow, ce se întâmplă, doamne, ești nebun. E când să speri nebătuți, i-au bătut mouse la rămără, i-au bătut mouse la rămără. Băi, doamne ferește. Doamne ferește. Wow. Știi că s-au jucat ăla, scaunele muzicale. 12-12, a zis că e GG Pain, mă, cum e 12-12, mă, frate, mă. Haide, mă, cum e 12-12, că a zis că e GG. That's the second almost one clutch round for Donk. Yeah, almost doesn't cut it. 34 cu 17 GL, frumos, băi, GL. Despite that opening 5v3 for Spirit, they've been the one losing these rounds. 5v3s, 4v2s. They've dropped the ball a couple of times. Ema now, he takes an opener.
Zontigs, as much of a liability. I mean, it's been the kind of ramp men struggling to get going on either side of the coin. Alexis sta... Oh, good. Bravo, mă, bravo, Sara. Donk holding for this swing though. It's a common spam. Bravo, Sara. Pune un pic la respect pe băieții ăștia, băi, că sunt prea obraznici. This has been one hell of a return to form for him. He was really struggling in that first half. He was nowhere to be found. They put him out with the AWP. Și-a revenit bine, Wonderful. CT side AWP, and suddenly it's like the whole map has opened up for him. Bravo, Gel. Gel. De sus. De unde l-a omorât Gel, mă? E peste tot, bă, Gel ăsta, să moară Geala. Cred că l-a omorât după cabană. Da, cabană. Hai, Velma, că nu mai ai ce să mai faci, hai. Hai, rege. Hai, rege. Bun. Bravo, rege. Uite, pasă în fața porții pentru moralia asta. Da. Bogdane, mersi de membru, te pup. But now everyone's getting switched online. And a flawless round from NAVI to take the second of overtime. Spirit, this game is getting away from them and they know it. Yeah, Wonderful had 7 kills when he brought out his first peste tot Gel meciul ăsta, mă. E papi. Hai de voi, frate, voi. Hai cu like-urile alea, voi, să fac mai crește un pic la 500 de like-uri. Wow. Ce game, ce game, ce match. Ce match. 13-12 mongol, să ai mă ce-au făcut pe ei, mă, că au avut 12-10, bă, și nu mă uitam. Haide pain-ul. Haide pain-ul. Oricum, ca să înțelegeți și voi Pichem, 9000 de oameni, bine v-am găsit, bă, într-o vineri corectă. Într-o vineri în care lumea iese în oraș, noi am ales să ne uităm la counter de la cel mai înalt nivel. Vă mulțumesc că sunteți aici. Oh, ce face Alexi? Ok, se că dacă îmi dau un pumn și mă doare, sunt slab sau puternic. Ok. E cineva jos? E Alexi. Alexi on the jump check, but oh my god, they're a little closer than maybe he was ready for. Drops that smoke in, and that buys him time. Runde de-astea. Runde de-astea show. Asta nu știu unde să dea observul. Ce se știe la rundele astea? E split-a, oricum se urcă în vent, cred. E split-a, se urcă în vent aici, așa pare. Pare, poate să ducă și jos, dar nu cred. Desperate at this point in the game, but they know that NAVI could have multiple players stacked at that B site. Feels like the options aren't very open for Spirit with the control they have. Re-smoke at the door is devastating. They're doing it. Chopper faking lower. Well, where does a bomb even go at this point? Shura getting a topside kill. That might only tempt them in. Up they go into the A site. Donk goes 1 for 1. 20 seconds. JL. Absolute monster performance at the back of the site. Bravo, bă, Gel, bă. Before Shiro trades, and I don't know if there's time. He's got to hunt down his opposing AWP. Bravo, bă, Gel. Ești rege, bă, ești rege, JL, ești rege! Wow! Mamă, ce bine a stat ascuns, ce bine a venit și Wonderful, incredibil! 14-13 acolo la Mongols cu ea, ce s-a jucat, mă, cum era 13-12, s-a jucat aici o rundă la ea, s-a jucat 2! Wow, incredibil, ești de bun, ce se joacă, doamne, aici? Running out of ideas and get all the room in the world. They get Secret. Momentul adevărului, They don't want to tackle with ramp. They don't know where that AWP is, and that's the fear for Spirit. Is it outside? Is it? Eram sigur, animalele astea. Change towards the tail end of the game. They try to explode out into the top site. And Spirit remind them just how brutal this CT side was. Da, mă, mereu au. Opa! Unul la 5, are și unul la 5. E și greu, mocin, că ăștia fac mereu același antiraj cu Heola în cabană. Știi tu, Ime face pe din cabană acolo, unul viață, n-are ce șansă să facă nimic. Fac bine antiraj și ăștia, nu știu. Fac bine, poate se așteptau să fie focusul afară, să-i prindă 3 afară și să prindă poate unul singur, dar nicio șansă, antiraj și e tank. Alexi's called the blinder to bring NAVI into this position in the first place. Hai balde de o rundă bună. They're going to be microing a lot of those rotates, controlling a lot of the movements on the 39 cu 19, mă, 39 ca temperatură. Getting Donk's head out in the yard, and I feel like that has worked for the most part. A quiet game by his standard. Admittedly, it's a very high standard. This would be a good game for anyone else. I love. Am și bit, ai un pic și bit, mă, frate, mă. Bit sau Ime să facă ceva acum, să revanșeze tot meciul ăsta.
it does remind them what they're up against. A bit of a slap back for Spirit. But now NAVI have to do something a lot more standard. And they'll go for these on-the-fly outside smokes. Even boost Wonderful up, trying to get this opening kill. At a minute 10 on the clock. Deșiro, rampă. Zilch. JL goes back to T-spawn to late bait this. They know that back carriage is a very common position. They use that flash to take the main kill. Donk again denied. Zontix has to lift them back up. Nu cred, nu, n-am să vă explic ce s-a întâmplat runda asta. N-am să vă explic ce s-a întâmplat runda asta. Nu am pus să vă explic câte detalii sunt în runda asta. Nervează. Bravo, Mihai. Hai, omorâți-l pe Velma aici. Bravo, băi! Bravo, bă! Bravo, bravo! N-am cum să vă explic ce s-a întâmplat aici. N-am cum să vă explic. Flash-ul ăla a fost ca Ime să facă swing și după să treacă la modul că luau flash-ul amândoi, și ăla din main și ăla din hambar. Și după a trecut Ime și l-a ținut Alexi pe ăla. Alexi l-a... Nu. Deci, hai la Mongols. Da, lasă că ne revenim. Ne uităm și la statul și la alea, dar stați așa că... Tata Mongols, ia zi. Cât e mai aici, mă? Zero emoții, mă, 40 de el. Ce le faceți, Navi, le luați hartă la Spirit. N-are febră gel, bă, că a făcut 40, băi. Hai să scoatem scorul. E best of 1 aici, nu e ultima hartă. E 1-1 și overtime aici la GL ăștia. Nu cred că au 15 la ăștia, nu pot să cred că au 15-13 Mongol. Sau au avut 12 pain, nu e posibil. Să mă uit la 12-11 și mă uit după meci dacă îi bate ăștia Mongols. Dacă nu mă uit, lasă, mai bine să nu știu. Mai bine să nu știu, să nu mă enervez, frate, lasă. Hai că joacă bine pe ăștia Counter. Bună, KOS, bravo, regele. Haide, bo. Nu cred că a plecat să fie să n-a făcut stapic, incredibil. Hamstrung, Cowes not shying away from engagement. Teams up with NQZ to clear out on middle. Bă, ați mai zis când conduceau, cred că e codat în joc acolo, în momentul în care echipa conduce, cealaltă e trecută la 0-3, că așa ați spus și că când aveau Mongol să ia 1-0 la hărți și îi conduceau pe Nuke, ați spus că Pain deja apar la 0-3, acum ați zis că apar deja Mongols la 0-3. Meciurile sunt live, înțelegeți? Adică așa apare în joc, cred că e un cod făcut la modul... Băi! Bă, carale, 89 gel, bine rău de tot. Hai că uite pe telefon și vă zic ratingurile. Mamă, ce meci, ești nebun. Deci, GL 189, Wonderful 119, Alexip 087, Ime 085, Bit 066. Shiro 132, Chopper 117, Donk 104, Magis cu 089, Zontic 074. Zici că au câștigat Spirit dacă vă uitați la ratinguri. Zici că Spirit au câștigat. Ce le faci GL, bă, mâncați și oricum 40 cu 19. Bravo, bă, GL-ul, bă. Urmează Ancient. Hai mă că ultima oară încep Counter pe Ancient. Ultima oară pe Ancient pe Counter parcă aveau așa, au greșit niște utilități, dar parcă aveau idee de ce trebuie să se întâmplă. Și mici utilități. Bravo, deci, băi, Cosine, uite, când ți-am zis că ce e cota asta, băi, de 1.18? Na. Ce anume? Mai știi când era la... N-avea Spirit 1.18, era 5.2 sau nu știu pe ce. Bă, mi se pare cam prea așa, 1.18. Da, n-ai văzut ce runde s-au luat, șefule. Ăla n-a venit niște claceri, nici emoții, ești de bun. Trebuie exclamării mări chat pentru tricoul cu 0 emoții. Ediție limitată, mai sunt câteva bucăți. Oversized, tricoul 100% bumbac organic și se livrează și în afara țării. Noua colecție de mărci. Cea mai rea a fost aia cu GL cu MP9 de la tragerea din arcere. Acum văd, stai așa și cred că avem și giveaway zilnic. Cred că mai are puțin, ia să vedem. Giveaway zilnic mai are 30 de minute chat, e pe story. Dacă vreți să participați. Mai are puțin, mai are... Nu, 47 de minute mai are. Big Zera, mă, ce ai? Regele. This is Big Uzera's site. There's a very fast flank. Nissim hunting.
9-10 Orping. Util does find Biguzera. The bullets do too. El în spate repede. 2-on-2. Fast flank. They're not ready for Vamos, this. vamos, Bo! Vamos, caralho, Bo! Hai cu picurile, băi! Hai cu picurile! It was the power walk up banana. He was there so quick. It wasn't considered. Dau drumul la aer condiționat în martie. Ar fi posibil așa ceva. Bo, caralho, Bo! This absolutely chaotic battle top banana Lux somehow delivers a double. Daniel, dacă mai scris eu dată să mă uit la 12-11 cu moderator. Am înțeles din primele 7 dăți. El vrea să fie în urmă cu live, să mai scrie o dată. Nu contează ce runde au aruncat, important e că și-au revenit din punct de vedere mental după acele runde. Dar pe ei parcă au luat mai multe runde pe counter, parcă a fost un 7-5, dacă nu aduc aminte, sau un 6-6 și au revenit bine. Techno's kind of pinned. După vă băgați peste ei, a? Au sângele la timp, băi, sunt creativi. Foarte frumos. E deschis geamul, frate. Că puteți să trălați în real așa ceva. E real așa ceva. Ai zis că zici ce s-a întâmplat la ultima? Mai zici ce s-a întâmplat la ultima rundă. Flash-ul a fost pentru pick în main și în același timp să fac și a continuat traseul să nu-l omoare ăla din hambar. Dar Alexi, deși putea ăla din hambar să tragă, Alexi s-a uitat acolo, l-a ținut. Haide mă, Pain, mă. Haide mă, Pain, mă, luați și voi bă, două pe counter acum, mă. Joacă ăștia, mă, overtime, mă. And it may be not the first, but one of very few. For real. Spirit versus Navi game might be done before we're even finished. We've still got La 6.000 de like-uri ne uităm la 12-11 acum. Oprim tot și ne uităm acolo. Vedem dacă chiar vă doriți să ne uităm la... Sigur, niciun like, perfect, ne uităm. Jaxy nu cred că mai prindem anul viitor. Bun. Nu mai prindem noi sau eu? Nu-l mai prindem că, nu știu, a zis ceva cu să fie război. Ah. Chestii de-astea. Never really seen them just be able to go for a full execute, have we? No, Long just got smoked, so that's going to keep boots planted on A. Da, mă joacă Navi. Urmează Ancient, urmează Ancient la Navi, best of 3. Urmează Ancient. Doar că ne uităm aici în pauză pentru că e overtime și... Mă rog, dacă nu se termină overtime ăsta se mai joacă câte unul, o să ne mutăm la Navi. Că la Navi, stați că vă zic că începe a doua hartă. Dacă vreți să vă luați ceva de mâncare și așteptați meciul Navi, vă zic de acum că începe a doua hartă, bine? Poate, na. La, deci, ETA stream next map, la 56 este următoarea hartă la Navi. Bine? Deci la și 56, adică de acum în 13 minute. Dacă doriți să vă uitați, să vă luați ceva de mâncare sau să vă mâncați, nu știu. Vă duceți la piață. Close position. He wants to try and keep them at bay. Now would be perfect. Good incendiary forces him into the fight. Down goes Techno. Huge. Bravo. CTs lock him out. Nothing here for the Mongols. Very well handled with the Util and a Miss Molly having to run through it. Nissim and NQZ, the two of them. Salut, Jaxy. Nu știu dacă ți-a mai spus cineva pe live, dar sunteți la runda 12-11 între Mongol și Penguin. Salut, Jaxy. Ești prima persoană care spune chestia asta. O idee foarte bună și o să mă uit. Am timp să beau o bere cu Andu în 13 minute, un ursuleț. Spor, băi, Dida Alexandru. Ești cumva nepotul celebrului portar? Ai jucat la Milan? Oh, Dida. Haide mă, Pain. Mamă, Pain, mamă, Pain. Uite-te la mine, a donat un băiat cu numele 12-11, incredibil. At least a little bit. Here we go. Final round of this first half of our second OT. Quick this time, Techno.
quick to seize all of top banana. He's going to push the issue. They have their nades out. Biguzera pantsed. It's an important trade from Lux. You can't go through this, boys. They're thinking about it, Chad. They are going to flash him out. Ooh, he gets away. Knife through the smoke. CT side. Hai că eu eram la volan. Eu eram la volan și când a luat Navi harta am început să aplaud la volan, se uita lumea la mine ca un nebun pe stradă. Frumos. Ce le faci Pain Gaming? Ce le faci Pain Gaming? Boa, Pain, boa, Pain, boa. Bună, băi, bravo, băi, Pain. Boa. Vamos, caralho, vamos, caralho. God, what an intense game. This is an endurance battle as well. Solution that Mongols had settled on, and even with the techno opener, Biguzera got, they can be top banana this early in the round because that's the first time they've ever really gotten away with that. Au pus vreo rundă, mă, chat la Navi? We swap sides. You mentioned it, the magic number Merg bine, George, căștile. Just two more Sunt required. mulțumit de ele, n-am nicio problemă. Pain, 18-18, and we do it all again. Double AWPs, once more. Senzu and 9-10 respectively. 5 AK-47s. The resilience of Pain not to just capitulate, I respect the hell out of it. Mamă, ce-i faci, Biguzera? Ce strafe-uri faci tu la 17-16? Mamă, dacă Calux ăsta să facă pic înainte. The wall, so still 70, but one shot headshot available now. Mamă, da, două AWP-uri, bă. Find some info towards the mid on the sweep, nothing to report. Good find from Blitz. He brings Cowes down to 30. Oh, 9-10 was caught off guard. Biguzera couldn't find it in time. He kind of rushed his spray there. How's 9-10 adjusted into that? I don't quite understand. We'll see it from his POV if we're lucky. Mamă, dar uite ce utilități mai au ăștia aici. De mult 58 de secunde, mai am 3 smoke-uri, incredibil. And it's enough to send them back towards B. Remember, Senzu utilități au CT acum în overtime. building that secondary AWP. Incredibil. Techno has a smoke. Cine e Fabrizio Romano al CS-ului? Sunt câțiva care dau leak-uri. Dar nu sunt niște jurnaliști ăștia, dar nu sunt neapărat ca Fabrizio să dea tot. Adică depinde de conexiuni. Uite, Overdrive ăla dă bine din CIS de obicei, adică știe care treaba la CIS. Into it. Nissim good for the headshot. They know where the AWP is. It's Blitz pushing, covered. Nissim impact as an 18. Vamos, caralho, vamos! It's so chaotic. Mă uit la tine, șefule, vă pup. So many opportunities there. Blitz, he thought he pushing the smoke was the play, covered nicely. Deci ne dă versus neverificați pe sit când suntem toți verificați, că probabil n-avea stack să vă dea care să fie ok și decât să așteptați mai mult, să fie oare waiting time mai mic. Have a look. The time's just run so short. Quick headshot, but NQZ covers. And Mazinho accepts that there's nothing for him to be doing here. Stat pattern. That's about it. He's going to go down. Bună, bă, haide, bă. He's going to grab him. Boa, caralho, boa. Haide, mă, încă una din două. Haide, mă, în Pain, mă. Haide, mă, Pain. Una voi, una Navi, după și Furiaș, pe pichem ăsta stăm așa. Uite așa. Uite așa stăm la pichem ăsta. Parcă acum nu mai așa rău pic. La 1-0 pentru Navi, la best of 3, parcă nu mai așa rău picul de 3-0 Navi. Deja a rodat, da. 11. E mult interesante, boa. Cred că runda de la 12 e foarte interesantă, hai să nu știu. Opriți-vă, vă rog, opriți-vă. Vedeți că dați niște donații în care nu sunt donații one time, sunt donații recurente. Când donați, bifați butonul ăla de just one time sau ceva de genul. Că bifat automat este să dați type sub, care type sub vă ia €1 în fiecare lună. Că m-ar deranja, Doamne ferește. A dat-mi vreun clutch? Nu știu, nu cred. Nu prea a fost o rundă de clutch. Ia mă, să văd și-o putajele, ia. Bine că mi-a adus aminte. De la vom ești la a salva meciul. Mamă, deci știți de câte ori a scris băiatul la testan chiclesia aia? Știți de câte ori a scris? Vai de capul. Tine vezi, te-ai dus după fentă, o să vezi ce se întâmplă. Deci scrie băiatul ăla, dă minim 10 runde. Efectiv, când se duce, când se duce... Ce anume? Ce a scris, frate? Că a salvat wonderful meciul.
Stai un pic să vedem de câte ori că numărăm. Nu, de ce i-ați dat timeout ca să număr de câte ori a scris? Nu mă, de ce i-ați dat timeout? Hai să vedem activitatea canalului. Deci are așa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ori a scris același lucru. Hai, poți să închizi chat-ul 5 minute. De 17 ori a scris asta. E bu... And Mazinho found him at the site. Could be the spray. Techno holds his nerve. It's only 10 seconds. There's no way for Cowards to find a round here. We will need another. Unbelievably, we go to the final round of our second OT. Damn, nice shot from Cowards, sure. Don't give it all over. Techno, he won't. He'll get the final frag. No, cite sta circular informação de que era doda da... Haide, Genghis-Khan, că am uitat să schimb pichemurile. Haide, pe încă una, bă, nu pot să cred. Hai că nu mai puteți să ne mai uită la un overtime, că ne uită la NAVI la 66. Doamne, iartă-mă. Băi, am făcut 8000 de like-uri, bă, mă așteptam astăzi la un best of 3 să facem mai multe un pic. Sincer, puteam să facem măcar 6000. Asta este, frate, lumea de vineri n-a avut chef, lumea de joi a fost mai tare. Am vrut să citesc, frate, mesajul băiatului în portugheză, dar a trecut. Chiar era interesant. Look at Big Zera. He's already in the mouth of middle. Yeah, that's a lot of space. We'll be warded off, spotted out. Cine bea o bere la ora 19:50 vinerea? Nu cred că multe persoane. Sincer. Geletev un bom jogo, mas wonderful salvou a partida. Frumos, voi. Încă ăștia utilități. Unde se închidă oare? Na? Mamă, dacă intre de pe dreapta de acolo, unul singur în site. Mzinio ăla cu SMG-ul, restul-s bine. Pare că intră pe dreapta. Mamă, 3B, bă. It's pulled blitz over. Thinking twice about it, the B defenders say we're cool. Get back over there. Only MP9s on A. Yeah, it's not the weapon for the job. Nu comentatorul la Formula 1 pe antena 1. 3B, haide mă, că asta trebuie să fie rondat. 3B, haide măi, caraliu. Iar vine ăsta înapoi, a fugit blitz ăsta toată runda, ești nebun. Toată runda a fugit ăsta aici. Mamă, 260.000 la Gaules. Mă, e la mișto. Dă-te-mi, bă, băgă. How have they managed to pull off another round like that? This time it's not a defuse, it's just MP9s. Ok, nu mai pasă de pick-em, gata. Nu mai pasă de pick-em, gata. Nu, efectiv nu mai pasă de pick-em, nu mai pasă. Gata. Nu mai, n-ai. Nu mai pasă de pick-em, gata. I give up. I give up. Nu mai pasă de pick-em, gata. It's over for me. Dacă te uiți la ăla la Gaule, să-l ăla pe ce face live? Pe YouTube și pe Twitch. Wow. Gândește că la el se uită 250.000 de oameni în condițiile în care se uită pe GoTV ca idee. Că el n-are drepturile. Deci el n-are drepturile, că i-au luat o casă de pariuri drepturile și s-a certat cu ei, nu știu care e faza, și nu l-au lăsat să se uite. Și el se uită un HUD de-al lui și, mă rog, are oameni trimiși aici, reporteri cum ar veni, și vorbesc cu jucătorii după, la transmisiune, cum ar veni, interviuri și chestii. Deci cu cât e în urmă? Cu 2 minute. Ce-a înțeles ăsta, mă, ce faci? Bă, care trage? Oare sunt băieți acolo ca ai noștri care dau ăsta, spoiler? Din 260.000 sau cât ai zis tu că sunt? Nu știu, poate are sub-only și nu cred. Dar oricum pe chat acolo la atâtea mii de oameni nu mai contează, adică... Schimbă la NAVI. Bă, la 56 spunea că revin NAVI, stai să vedem. 4 minute, uite, vezi? La... Mai vedem aici niște runde. 4 minute la NAVI. Da, are live și pe Twitter, dar acolo nu se... Adică vizualizările de pe Twitter sunt cumva la modul ca vizualizările de la clip, să zic așa. Adică nu ți arată câți oameni se uită live, îți arată câte vizualizări a făcut live-ul respectiv în total. Că avea la un moment dat 175.000 de vizualizări și era lumea că are 175.000 și pe Twitter. N-are, că
Acolo e doar așa, să te uiți dacă... Da. Am 0-3 pain și apare că a ieșit. Când o echipă este în avantaj, apare că a ieșit cealaltă. Așa este făcut. Au apărut și mongols că au ieșit și pain meciul ăsta de mai multe ori. Meciurile sunt live, bine? It was more of a spray and a misaligned one. Again. Yeah, he does love sits and he's gone down again. He's conceded 2 openings with this attempted aggression. It's set Pain up for success into our third OT. These are T-side rounds. Unul singur, B, unul singur, B. He did it once. He got away with it once. Oh, they're ahead of this. Senzu's in so much trouble he doesn't even realize it. He's hoovered up some util so he can counter the smoke with his I'm going in, I'm telling you that much. Yeah, here comes Big Uzera. Wow. He actually no-scopes the boots off of Big Uzera. Bună runda asta, rău. Niciodată retake aici. Adică încearcă retake-ul că au bani, dar niciodată nu ar trebui să facă retake în situația asta. Încă 2 smoke-uri pe ei. Ia vezi, încă un smoke, bomba plantată, ține smoke-ul ăsta 20 de secunde ține acum, nu mai ține 18 și mai au după încă un smoke. Au dat deja ruine, nevermind. Blitz has a flash, would need to be perfect. Body, Zinio down, Pain gaming, keeping it clean on this one. Nici știu de ce n-au încercat, că nu contează, ăla s-a dus în bază să salveze ce are, 80.000, uite ce bani au. Ori de fapt Technolan are și mulți bani acum. Merge și un save, merge un save, uite Technolan are și mulți bani. The Blitz, dar oricum cred că o să rămână. Can I use the word inseparable again? You can indeed. O să rămână bani oricum. Take now again, just da, avea Blitz, cred. They rarely have worked. Am și Pain și Mongols la 0-3, stai pe spate ce ai. 3 occasions at absolute most stai pe spate ce ai. Ce mă întorc de 360 recomanzi? Depinde de buget. Ai mai multe opțiuni. They punch in T-side round to Pain. Mara. Navi într-un minut. Hai că e și time-out aici, ne mutăm la Navi, că e și time-out aici, fă pun scorul înapoi. Mai stăm un pic atunci, opa. Atenție mare. Asta a fost. Hai să mai uităm și la runda asta un pic. Let's run this, let's run that. This is all a mind game between these two leaders, Big Uzera and Blitz. We painted the start of the series. Pe cum era pe 1.6. Băi, mai diferit față de CSGO, pentru că acolo smoke-urile nu se spărgeau, știi? Și acum e mai groasă. Ai văzut, știi, și Ludon că le-au făcut câteva counter-uri afară. Mai greu afară acolo, mai tricky acum, trebuie să te bazezi mult pe heuri, pe de-alea, să spargi, picuri, timing-uri, tot. Big Uzera, Big Uzera. Ma boy, Big Uzera, the IGL. The IGL. Wow. They're just going to exec and go. Look at Big Uzera. He's keeping it simple. Mamă, ca Ștefan cel Mare s-a dus la drept. Bună, mă. 12-19, haide mă că e bine. Hai la Navi. E bine aici. Răducioi comentează. E bine rău acolo, ce e bine rău. Hai spam-ul chat. Bate Navi aici. Ne vedem. Când? Chat, aveți pe story giveaway zilnic, mai aveți, cred că 15 minute la care să vă scrieți ca idee. Dacă vreți, e o pereche de mănuși. O pereche de mănuși de $75. Linkul e pe story, nu putem să punem linkul pe în descriere cât e major, bine? Raj BO. Și-a fost Zontix, nu? Jucătoarea de aici, ce zi joacă acum? Cine bate aici, joacă joia viitoare. Majorul se mai joacă mâine, poi mâine, se află toate echipele care ajung în sferturi, după care 3 zile pauză, luni, marți, miercuri și după care, adică Mouse care au bătut 13-2, 13-1, stau pe spate și de muncei. Bă, urli, nu? S-au lăsat băieții pe nuke, băi. Nu mai urla, că nu e ok. Hai că dau eu cu tine dacă e. Să luăm un pic de perciune. Prea obraznic. Donk deniable, question mark? Donk defeatable, Harry? I mean,
I don't feel comfortable saying anything there, bro. Like, you know who he is, you know what he's done. We've all seen it. I don't know if one map's going to get under his skin. Ce traseu a avut Zontix ăla? Luat-o pe dreapta acum, n-am mai luat-o pe stânga pe lângă perete. Surprins. Orice montor recomand spune 6 de lei. Bă, cred că găsești un Y25 de la Lenovo la 6 de lei, 240 de Hz. Sau un BenQ de ăla de 144. Dar cred că găsești un Y25 SH, sincer, la 240 IPS, stai pe spate. Especially if you've got someone who's sharp on your team, and JL undeniably was on that last map of New. How do you do that again, though? 40 kills? 40 kills? That's not normal. 40 kills is a lot of kills. If you're new to this one, T-Spirit going to come gunning for the rest. Should have no issue here. And, you know, we saw these guys play... E Magis ăsta full farm, ești de bun. Uite că l-am găsit pe Magis, băi. On T side, and they 9-3'd the first half. So this is like Spirit's go-to. This and Mirage. That's the most shocking part to me, that NAVI want to play Mirage. Obviously, they're ready for this game. There's no doubt there. But Mirage is a finale. That is. Ce ai dăm acolo, mă? Yeah, I think you know, between Alexis nu played deschide on the nimic. other side, that you've got two Cum nu e o folks poză? who, at least Nu. for this ancient map that we're on right now. Șterg? Da. Nu merge, nu, adică la mine nu se deschide nimic. 21-19 la Pain? Nu știu, să sperăm, ești de bun. If anything, that's what I want to know. Like, how do you stop him running up mid on Mirage? Ne-a luat skin-urile, am dugat. Bravo, tată, ne-a luat skin-urile, regele meu. They made him look scared at times. Yeah, it felt like, you know, especially on the T half, they put so much attention towards slowing him down early that he never got his usual kind of aggro stance going. E 21-19, nu e gata, nu e gata 21-19, că s-a schimbat la 18, trebuie să ia 22 să bată. Au două runde pe counter, dacă le iau, bat, dar nu... Cu Steam. Mulțumesc frumos de urare, băi, Ami, mersi mult, singurul care mi-a scris astăzi, mulțumesc mult. I can't believe that Magix just calls their bluff on that smoke and walks it, man. Rotate arrives, but Bit misses the opportunity, and without that trade coming in, you can't even really begin to justify this. Bit hangs around, will get one. You can see Wonderful's already saving here. And so Navi have just got to let this one slip on by, give it a go in the next. Talk about a bluff called, yeah. Walking through your cave smoke like it means nothing. Mamă, s-a băgat un smoke în cave, om. Ce timing a avut și Alexi. A făcut străi, l-a văzut pe ăla și fix în momentul ăla GL a apăsat pe lung. Câți inci sunt buni? 24,5, acolo e standardul la monitorele de eSports. Siga Pain, vamu băi, boa, vamu caralho, vamu. Haide și cu furia de seară. Hai și cu furia de seară. Victorie mare pentru echipa Pain, băi. Fără emoții, băi. Fără emoții, băi. Un pick-end de 0-3 a ieșit și, băi, n-a avut nimeni încredere în mine și în mongolezi. A zis, bă, să nu puneți contra brazilieni. Acum se bate și furia pe extatic și două picuri pe spate, ești nebun. And even for Chopper as a leader, man, that's always been the case. He's had a real affinity to this one since it's been bought into the pool all that time ago. Mi-a ieșit și mie, mi-a ieșit 0-3, dacă bat furia azi, mamă, dacă bat furia și iau Navi o hartă aici, tank. Another mid take. Navi have been winning this, right? Had no issue. I mean, this goes part and parcel with the theory of trying to shut Donk out of the early game, right? You know the moves he likes to make in middle, how kind of cavalier he likes to run through the smokes and take those early fights. Spirit, however, are more than capable of doing late round mid pops. It's their bread and butter on this map, so they're not necessarily desperate to play off spawn. They know that more so than almost any other map, you are forced to use smoke molly at the start of every round on CT Ancient in mid. So Donk is happy to run late mid. He won't this time. They'll be regrouping back at B. It's leaving Zontix alone. Only two. Nu prea... Ce fac Navi aici? Cu ce îi țin mâncați și pe ăștia? Cu ce îi țin pe ăștia la B aici? Are gel utilități, ok, nevermind. Can see retake rounds play towards B. If JL stays towards the back of this cube, he can smoke molly, ramp for the post plant, but Spirit are coming in.
Blocked around for the time being. There's that dropped off util coming in clutch to slow down the B play. JL getting teed up with a flashbang, but he doesn't see anything on that jiggle. In the meantime, Bit actually got wrecked. I think that's on the wall bang, brought down low. So JL has to make a stand, and it's just the one and done. Bit low on health. Same for Ema, who was spammed up in the mid-fight versus Zontic. Suddenly, Wonderful's got to offer up the goods here for Na'Vi. Save. He himself is brought down low on his attempt to cross the CT. The T-side domination is not slowing down yet for the Spirit squad. Another rifle round brushed aside, and now Donk goes hunting. They might have knocked his confidence a little bit on Nuke, but he's really trying to rebuild it here on Ancient. Dug himself out of the grave. Walking with the rest of us. I can't believe he gets that spray transfer headshot on the second player. And then he walks CT knife out, knowing Wonderful is definitely saving. Calls Na'Vi completely there. Bă, o să dea imens sniper să cumpere acum. Dar ar trebui să iau un bonus aici, sincer. Să joace o rundă cu două arme, să facă un bonus. Aici, la ce joacă Spirit, având că până nu o să aibă utilități, să fie greu, mamă. Dar și acum au făcut perfect, adică perfect și de bun au făcut Navi. Flash și cumva s-au ascuns ea după cutie acolo, incredibil. Îi topea ce el în rampă. Adică molo, bam, timing, flash și după urmă să utilități și a rămas aia cu 1 viață. So Ema's going to throw himself up on heaven. Naded smoke by Alexi. They know what Spirit are doing. N-a văzut nimic, Ime se bagă ăștia din cave, au luat B-ul. Și au făcut bonus, exact ce ziceam, au făcut bonus, n-au mai forțat aici, chiar dacă avea Ime bani, au făcut bonus. Bă, că meta acum e să ia cum ar veni cu... Cum zice... Reia. Să ia cu molotov, nu mai dau smoke insta acolo. Dau molotov. Interesant. Ți-l stinge? Păi da, dar ți stinge și iese până el cum ar veni. Și îl spargi cu molotov. Nu prea-ți convine să dai un smoke aiurea, știi, să scapi de un smoke. Corect. Vor să ia mid-ul aici și îi așteaptă să ia mid-ul. Donk mollying deep, Chopper going first. Indeed needed that instant kill, but the rifle will. Donk gets a heaven frag at the same time, so somehow it's still a 3-on-3. Da, l-am omorât pe ei mei, da. JL's certainly feeling pressure to perform here. Certainly is. He was paramount to the success of Na'Vi on Nuke, and he won't find a thing in this one. Him and Wonderful even stuck on each other over in Donut. Cred că făceau swing acolo amândoi, era mai bine. To me, this is kind of how Nuke started, in the sense of Na'Vi know what they're up against. They know what Spirit are doing, but it doesn't mean you can necessarily stop it. Like the ideas are really nice for Na'Vi. Început un pic cam așa. Și Nuke cam la fel, mă rog, doar că acolo la pistolele. Hai să vedem bio-ul ăsta acum. Să-mi ziceți când începe, stai să vedem când începe la Furia, chat. Vă zic când începe la Furia ca să... Furia începe la și 22, deci în 15 minute. O să vă pun și acolo... Să vă pun și acolo scorul, bine? It's a good sign as far as an 0-5 start is that Na'Vi know what they're playing against. They've done their homework, no doubt about that. As you said, what was the Blade quote? Donk is counterable? Yeah. Au prins pe ăsta cu coduri, băi. Gata, o să le ia cătuși. But even he prefaced that with, you needed to have a sharp aimer online, and right now that's kind of the big question for Na'Vi. You know, we were all wowed by JL's performance on that last map, no doubt about it. Se uite pe Discord, am spus acolo ăla, cu Magix. Mai pe telefon. Cine este? Billy Bing Boy. Magix, ăla de la... Păi nu, cine mai trimis tu? Da, habar am, nu știu cine, mi-a trimis pe cineva. Am și omul meu care mai îmi trimite. He was clearly prepped and had a game plan going into that one. But it's as we get to the tail end, Ema took a long time to get activated. He was a non-factor in the first half, and even then felt like he was
only in the early stages of recovery by the end of the game. And then Bit, kind of the polar opposite story for him individually. He started strong, if you remember, on the T side. He was kind of bullying Donk out in the yard and then went quiet as the game went on. So there's some big margins for error here. There's some big uncertainty for NAVI, who were very much carried through that last map by JL and Wonderful. Mamă, a pus Carrigan pe Twitter rect după ce a pierdut meciul ăla. Rect, full rect, ești nebun. De ce e pauză? Cred că are ceva problemă tehnică. E bună pauza asta pentru Navi oricum. Era ăla cu o cutie lângă. Arbitrul ăsta, observatorul, adminul. Lol, a vândut cineva suvenir AWP Dragonlor pentru 73 de cenți. And especially towards the tail end on T as well, he was getting some really nice entries. He got them their 12th round when they went into a four-man A stack. But to me, like the standout player that game out of nowhere is Chopper. Yeah, Chopper was down there, invaluable man, and also called a great game in this clash of brainy titans. 16 MT chat la giveaway zilnic, aveți link-ul pe story. E penultimul story, mă rog, înțelegeți ce vreau să zic, că na. E penultimul story de la mine de pe Instagram. You were going to struggle to get those same results. And I guess last on the line was maybe the weakest point for Spirit. Ce scor corect să zici la meciul ăsta? Ne-am văzut ce s-a întâmplat pe Nuke. Ferească Dumnezeu. Didn't really have a chance to get warmed up into the game on the CT side. Ramp was a bit of a non-factor, so in a lot of the rounds he was just sort of watching them play out from the sidelines, and you felt that, I think, as the game went on. He didn't have as many chances to get warmed up into the game as everyone else. Deci practic Navi, deși au început cu jumătate de oră mai devreme, având vedere că a fost overtime-ul picat și cum ar fi început la 7. It's a very difficult place to, find multi-kills, so it's not a huge shock. But yeah, Bit, I'd love to see a recovery here. NAVI call a tactical timeout off the back of the tech. They want to get back on track and make sure they get to put everything in its place. Spirit și după Miraj, nu? Guns out, AWP for Wonderful. Mai vorbim de Miraj, adică... Dacă ia ori Navi și două, dacă leagă două runde, o să întoarcă meci. Trebuie să lege două runde bune. Right now we have a situation where NAVI were able to steal back Nuke in one hell of a comeback from 10-4 down, thanks to a huge performance from JL and some key clutches for Wonderful. But here on Ancient, it's a far more ok, am văzut de unde dă Molotovul, Mihai. Te va exersa acest Molotov, se dă în stânga și îl dă așa peste, bam. Similarities to that first map, even in the și practic dacă vrei să știi Molotovul ăsta, poate să iasă maxim unul, că celălalt o să rămână în zon. Poate să iasă amândoi în același timp, dar ești îngrămădit acolo, îți dai seama. Da, nu prea e bine. Da. Știu, mă, și ăștia, jucătorii ăștia profesioniști. Pare că știu. Bine, meta asta cu Molotovele e de o lună, mi se pare deja, adică am insta încă la nivelele mai mici că merge instaul, adică să mă la... Adică aici știu echipele să spargă, acolo nu știu să spargă. Nu, ce soartă mai a dat leg, mă. Ce planul e, Gini, știu ce au de făcut. Un singur molotov, o? Spate site. Dacă dau molotov spate site, să-l izoleze pe Bit. Bun. Decentă, cu minte, boost-ul, bravo. The bomb gets out ahead of Team Spirit. NAVI are looking for their first round in the game here and now. Bine, s-a dat bine spate. S-a dat bine spate, s-a dat bine spate. Bun și bine și comunicare aici. Bravo, Bit. Bravo, Bit, să fie iubit. And both players are severely low. NAVI only deal with the committed players. Ok, știu ce fac. E clar că tot ce joacă exact ca să-i bată pe ei pe stilul pe care îl joacă Spirit. Până și la runda aia atunci când au avut două arme gen și a avut Bit Deagle-ul pe mid de l-au omorât Donk pe Iman Heaven și la runda aia se pregăteau de chestia asta, adică știu ce poate să facă Spirit. Yeah, very well done from Bit, honestly, because he's kind of thrown up into a fight. He has no business winning, being on the tail end of that jump up. It felt like he was hitting a bit of an awkward timing, if anything, so very well controlled from him to deal with those first two players out through main. NAVI are on the board.
Let's see if they can start chaining a couple together. The fact that that comes down to being a flawless round for them is fantastic for their mileage on this season. Deci asta e, acum este, când bagă cota asta începe invers, Sunt astea pentru cei care sunt în breaz la asta, sunt semnale. Bă, vedeți că o pun pe ecran? Hai! La cât am zis, că începe furia la și 16? Chat? The games often end in the first half for Spirit, right? Like taking 9 threes pretty considerably. Da, mă, dar e vorba doar de harta asta, 5-91, nu de meci. There's nothing wrong with doing that if the results are there. But la și 22, ok, deci mai durează până la începe furia, bine, bine. They called out their immediate pause that you get upon hitting bonus play. Right now, Spirit are not feeling immense pressure, despite being a map down. We have Ima going for a hero play up the top. The flash is absolutely perfect from Chopper, right as they come through the smoke. Spirit push Alexi to a passive position, but he wants to tangle with them, getting through that smoke with JL on a ramp push. This is well timed for NAVI. The pressure is there. Alexi won't overstep it. 4v4. Wonderful gets orbed. Oh. Shiro given another chance. Oh, JL goes back for more. Yeah, I mean, you can feel that JL has that kind of pressure, the big performance of that last map still on his shoulders. He wants to try and carry that momentum through into this one, but he ends up feeding a kill away that gives up this even round. Suddenly, Alexi forced forward by the util. Donk is swift to silence him. Ouch. Bit valiant stand thus far over towards B, but as Wonderful up and leaves, it's bit or nothing. Wrestles with the AK, gets out with the kill, unable to escape capture. Oh, da, a plecat Wonderful, că dacă nu pleca... Dacă nu pleca Bit... They know they have great timing. Almost considered planting it long, but didn't want to risk it. Wonderful was far away. Zontix will dacă nu pleca Wonderful acum, avea unghiul, bă, și a plecat, bă. That was the donut player after all. There was no doubt the Spirit had him. Consider o hartă ideală să facă Mirage. Bă, orice hartă, la orice hartă poți să facă ei scor și nu e doar despre scor. După cum observi și Spirit ăștia au temele făcute. Uite ce au făcut aici. Flash-uri tot. Deci nu e doar despre... Și aici ar putea să-i omoare. Depinde de situație, depinde de ce se întâmplă pe hartă. Dacă... De mai multe, nu e neapărat o chestie care 100%. De pe aia văzut ce ține de un timing, de cine trage mai bine în situația respectivă, de cine are avantaj în rundă și trebuie să se miște. Sunt multe detalii de astea, n-ai cum să... A avut mirajuri mult bune în general, dar a avut și mai mirajuri mai liniștite, mai cu minți. Dar hai să ne concentrăm pe Ancient. Încă... You know, you can be in the right place, you can do the right things, but at the end of the day, if you're just getting turned upon and getting shut down in those moments, none of that matters. None of the prep you've done matters. Right now, Spirit are just hitting harder, hitting faster. And so NAVI try to wrestle with them for control of the early game, but it's not panned out. All that control has gone the way of Spirit. This wallbang is extremely powerful. Am mutat pe Dong la B, huh? Very little risk. The only worry is a player coming through the smoke, but they're just walking up the ramp dry. No flash even comes through. Donk goes 1-for-1, and Bid and JL a valiant hold on this site. They can afford to play retake now. Ia vezi, se duc amândoi mid să verifice. Vedeți? Uitați-vă la Wonderful și la EME că verifică mid împreună acum. This is the kill that Shiro needs. Sater. Îl faceți niște strafe-uri, nu? Sau niște sărituri? Ce nu? 7-le. Da. So NAVI, they won't, but there's Chopper rising in the occasion, keeping up appearances is the Chop. Are they really going to recommit to B late? That feels like such a risk. I mean, Wonderful's often been out of position in these B-take rounds. This time he's left as the sole defender, the one man here. And as he walks down the ramp, he might catch them on the retreat. The timing just isn't there for Wonderful. As he peels around the corner, they are already gone. He's about to get the info at least that lane is clear. And so right now, Ima is prepping for a fight over on A. Dar e regele acolo care așteaptă. Wonderful can't justify a rotate. He can't fully react to this info, but he can tell Ima to batten down the hatches and be ready for this play. He will drop the bomb, which is now away from Spirit with 15 seconds. Chopper might have nailed a double kill in the middle of this round.
Bună, bă. The Flames, bună. Bravo, bravo, wonderful, bravo. Bun și play și wonderful aici, ești bun. Running into that Molotov. Chopper, there's a plant available, even with his molly not falling super deep. He could stick it on the right side, but he knows he's probably going to get for, and that flash makes it so easy for NAVI and for... E runde, bă, ce detalii aici, ce... Doamne, incredibil. Solid work. O secundă, mă, dacă... O secundă, a câștigat Pain, da, da, da. A câștigat Pain lui Brazil. And again, they use his flash to swing mid quick. Beating Donk in the head-to-head in a dry fight. I feel like NAVI did that on purpose. They don't hit their deep smoke and they throw a shallow Molotov. They want that fight there. Te vezi aici că au început mai rău, deși au la runda asta nu au avut atât de multe utilități și au schimbat niște chestii și acum e mai dificil, dar hai să vedem 4 la 4 ce se întâmplă. Yeah, you know, and it almost makes you wonder, right? In terms of the idea that NAVI feel like Donk can be countered, you kind of know the fights he feels comfortable in. You know the fights he's going to take if he's given the room. So it feels like they're trying to give him that space, only to lock it down and shut him down, put him in a box. I mean, still they've done it in this round. Magic's up through ramp. JL dead early. Suddenly this B defense is just down to 2. Both players over at long. This is not ideal for NAVI, and they lose Ema. The MP9 of Alexi does what it can, but it shouldn't be enough to regain control. It shouldn't be enough to tempt NAVI in. That nade falling short is a big shame. That would have been the kill to Shiro. That would have been the 2v2 offered up. And with this backstab coming in from Zontix, NAVI's only path is to battle forward. They don't know about the flank yet. And the more time bought for it, the more deadly Zontix gets. Chopper tucked in back at the cave. It's a good stand from Alexi as he looks to bring NAVI back into this. Zontix now arrives, and it's another clutch attempt for Wonderful. Grabs the kit on the bomb. Quick tap of Wonderful brings the fight to Zontix. Ce le fa Sara, băi? Ce le fa Sara, băi? Wonderful delivers and does right by Alexi B, who even brings them back into that retake in the first place. Wow. Cât ați crezut de la 1 la 10? Bă, vă rog eu, dați full spam cu NAVI, că asta e runda care poate să bage meci pe NAVI, runda asta. La ce să fie economia? Spirit forțează, dar au pus timeout, NAVI au rămas un om în viață, da, au AWP, dar nu o să aibă foarte mulți bani, că au rămas iar cu unul în viață runda trecută. Spirit forțează aici 100% să le spargă banii. Spam, full spam, full spam, full spam, ești de bun. Asta e cea mai importantă rundă din halful ăsta. Dacă pierde aici NAVI runda, este absolut dezastru. Dacă îi bat aici, se întoarce situația bine. Crezi că a greșit aici un pic GL? Crezi că l-a văzut? Adică l-a văzut, a avut timing-ul aici, a fost timing, că ai văzut, a făcut strafe, a făcut încă un strafe și după data a treia oară când a dat smoke și l-a prins ăla pe smoke, adică, na. A, deci nu crezi că l-a văzut? Nu, nu l-a văzut, nu l-a văzut niciodată. Pur și simplu a fost timing aici, a avut ghinion gel. Putea să fie bine. S-a părut că l-a văzut asta, nu contează. Hai băi, half-vai, ok, half-vai. Mamă, armuri mici pe Wonderful. E bine, n-au forțat, e bine, n-au forțat, dar... Nu, dar cum mă full blind? Ema has a great position, but Donk just clears it, pre-fires the corner. The guy just knows something we don't. But on that Molotov conversation, it feels like, you know, that maybe NAVI feel more favored at range to take that fight. A văzut? There was a recent patch with the consistency of Molotov views. Care vede primul GL, cred. They've got the ideas, that's for sure. They've not got their heads though cut off by the Tech 9s. 2 down already. It's not a guaranteed round, especially not when Chopper runs it into the B bomb site. That bomb's going back towards A. Wonderful. A prins. On the AWP, pressure's on. This is essentially a clutch for him that he's got to deliver it. He gets rid of the hero gun. He gets rid of Donk. His teammate falls as he moves in through the spawn, but Wonderful looks to close the net over Team Spirit now. Just misses that timing. And so getting back in a donut, Wonderful doesn't have fights open to him, not yet. He's seen the barrel. He knows what he's got to do here. Zontix dead, over on big box, smoke on the bomb. Wonderful applying a lot of pressure. He is sticking the bomb. Teammate dead. Spanned out from Magix. And so Spirit will recover. They stop Wonderful in his tracks. Cred că i-au păcălit aici cu half-vai ăsta, ești nebunul, cred că se așteptau să facă half-vai, sincer, runda asta, la cum au jucat runda. Dacă aveau half-vai, 100% se urcau un heaven sau făceau altceva.
Fantastic Uite pe work. Donk ăsta, mă, ce face, And bă. this is already Te running pupă, in trai favor smile, of mersi Spirit, frumos de looking 5 for the gifted, să safe rămână mult de result. tot. Califici that 9-3 opening T side on Ancient. It feels inevitable as close as NAVI have gotten in these rounds. Even that clutch for Wonderful is not enough to propel them forward. It will for Spirit. They sprint out mid. Donk Ce taking niduri puternice dau Spirit ăștia în fiecare rând acolo, bam. NAVI with almost nothing to show in this round. Mamă, ce important era rânda aia la 6-3, 6-4 și economie. Era talent. Început furia. They come into Zontex, who Hai să gets vedem, all three. vedem un scor, nu? 2 secunde. So in this grudge matchup, it's looking to be a repeat, as you say, for Spirit. Yeah, the difference is, you know, it's completely different maps for NAVI that they take, right? The last time they did this, it was Anubis, and the fact that they don't even want it in this series, you feel like it's a death sentence, but they showcase their experience, their skill on Nuke. Da, am pus aici 1-0 extatic. Perfect. They were the ones who Perfect. banned Anubis for the final choice, giving Spirit Mirage their Perfect. home map. Hai de furia. Right now they're dealing with the difficulties of the pool. It goes deep for Spirit. So does Chopper again. Blase through the mid smoke. As his team group on the A side. Wonderful, here's the steps. Gonna be that first point of resistance as Chopper now closes in from middle. Wonderful offers up the first. Chopper's not able to catch him here. One more man in the back of Donut, but Ema, where's he looking? Wonderful's gonna do this alone. Shiro catches one. Magic's waiting for rotates, and if Alexi gives this up, he's gonna be kicking himself. That's the kill that might open this back up for Spirit. And Alexi, his heart sinks into his chest. He knows he shouldn't be giving those away, but it's as he goes creeping Te through, pup, trai smile, trying to mersi offer încă up 5. assistance. Mersi de încă 5. It's that urge to help the team that might dig them a shallow grave here. Bună. Come on, boys! JL will recover. Come on, you Navi! And Wonderful. Aoleu, haide băi, băi. Haide băi, băi. Haide măi, băi. Clutches a plenty. Haide băi, măi. Haide băi, măieți. And refuses to crumble on this CT side, be it with the rifle, be it with the AWP. You feel like he's going to put these rounds on the board for NAVI. Yeah, and it feels like NAVI do have such a great understanding of how Spirit like to play these like clutch rounds, these mid rounds. Like E bună asta pentru mentalitate. Spirit don't run the bomb back out of main. They don't want to make it clear. They walk to group mid to go for a kill as a unit. So NAVI go, oh, you want to fight mid? We'll do the same thing. Deci prima dată overpass aleasă de Furia. Mamă, și static se joacă overpass. Pe care au ales Inferno, dar și Furia joacă Inferno. Și pe care Ancient. E even. Ce cote au fost la Furia înainte de meșat? Erau favoriți Furia sau Ecstatic? Chiar sunt curios. Dacă așa de bine ai văzut EUCS-ul sau... Na. Spamul băi, spamul băi. Of this playoff qualification game. Top 8. Jegoasa oare? Mă, chiar e mid, bă. So much legacy on the line for these rosters. Bă, fac jegoasa, bă. You never forget your first, right? So here we are, Shiro backing up, has support in alongside him. They're going to try and deal with Navi as they break through the red room. Spirit have got all the bodies here at CT. Mări bomba. Mamă, 4 de aici. Fight for this. Wonderful is run down and bit left as the lone gunman here, 1v4. And Spirit control the bomb. Nu le-ai și niciodată jegoasa la nivelul ăsta, băi. Refusing a move, everyone ready to react and swing at a moment's notice. Donk tapped out, but bit bought down low. 6 e și greu, om. Ce vrei, fără nicio rândă de pistoale, e greu, ești bun. 1.50 Furia, 2.60 de energie. Da, trebuia să ai că i-a așteptat timp, a sărit și nu s-au mai băgat aici. Dacă se băgau ea doi, poate trăgeau și aia era, și au stat după perete. Cred că ea cumva i-a și baituit, că unul din nu știu cine era, cred că GL sau Bait, nu știu care s-a dus spre B cum ar veni, deci cred că i-a și baituit unul dinspre B cumva. Măcar de plantau, asta era bine, și pierzând la plantezi, ei traică, dar așa, ambele de pistoale pierdute, e foarte greu. Nu știu că forțează cu Vianes aici. Runs it round and Bit is dead with that pistol secured for Spirit. That felt more like if a Spirit on CT sides, right? It's a lot more difficult to play that way on Nuke. Dacă dai și o final result, arată 3-0 Navi. Bă, deci
echipele care se află în avantaj într-un meci, apare că ele efectiv au câștigat meciul. E un sistem automat care probabil urmărește meciul, care urmărește scorurile de la Valve și în funcție de cine e în față apare că cealaltă echipă a pierdut sau a câștigat. N-are legătură, nu mai aveți, mamă ce... N-are legătură chestia aia, e doar o chestie automată. Contează rezultatul final. Și la Pain a apărut de 100 de ori că au fost. Pe prima hartă a apărut că au bătut Mongols, după ce a bătut Pain părea că bat Pain. După care iar apărea. Depinde cine e în avantaj în Best of 3. Aici toată harta o să fie în avantaj, o să apară că NAVI au bătut. Dacă bat Spirit harta asta, având în vedere că probabil pare că se bată mai rău decât i-au bătut NAVI pe cealaltă, o să arate că Spiritii trec mai departe. The setup was the same, but this is where Spirit should run over this map. Mi-a explicat asta din jumătate de oră, păi e o chestie nouă și probabil de seama vine când băiat și vede și crede că ne uităm la meciuri înregistrate. Așa e sistemul ăsta, dar uitați-vă la rezultat. Bă, nu știu, HLTV.org, că ăla trebuie să fie site-ul ăla unde să vă luați rezultatele. HLTV.org, HLTV. Mi-ați vreodată vreo rundă călită la glocuri? Molly, wonderful, gets out, gets through it, but not for long as Donk arrives on that rotation. Greu să iei la glocuri, dar nu imposibil. Măcar un deagle. Reducere extatic. Cred că au forțat furia aia sau i-au luat la arme, că e groasă dacă i-au luat la arme, deja și au avantaj. Da, mamă, i-au luat la arme și au plantat și au luat hero AWP. Wow, ce se joacă, doamne, te pup, Răzvan, bine revenit. Dacă mi-au suvenit fără pas, mă costă de 85, încă unul și atât, să-l deschid sau cum e? A, deci dacă ai pasul te costă 2,50, dacă n-ai pasul te costă 85? Chat? Sau? Nu erau 2,50 suvenirurile sau fără pasul mai scumpe? Că nu știam asta. Learns about the presence of this AWP and puts a lot of pressure over towards that A side of the map. NAVI are coming through with an explosive first rifle round, but they lose Ema over in mid, trying to cross out in a no man's land, and Zontix will get the better of him now. Him and Donk move into position. Spirit love these late re-aggresses on the CT side of middle, and as NAVI try to deal with that, they sustain even more damage. Big kill for JL to open up a route in towards this B site, but as these mid rotates arrive, they're going to lock down lane and deny this path to rotate for NAVI. Plant in, a man down, wounded on 2. Bit might have to be a hero here. The only man with health. Wonderful's going to do what he can at shutting down the lane. He's not given a fight ultimately. This is still scary for Spirit. They have a man up, but they don't have a lot of control right now. They're taking their time to get in position. Another smoke in the cave. They've got to run through. Shiro's waiting for a kill. He does get it on the trade, but they are simply running out on the clock. It's already at 10 seconds, it feels. Donk's got to go through this one. We need a hero here for Spirit, and all the kills for NAVI until it matters. The last second stick as Spirit squeeze their way back into that retake. Deci e meca crapă mereu primul pentru că în general e anti-fragger, dar poate și omoare, nu? Dar aici au răspuns bine ăștia, au făcut fake-a, presiune B și aia cumva s-au prins imediat că e fake-a, s-au întors doi pe mid, Donk și Zontix. Gen acolo maxim lua unul cu el, pe runda asta nu putea să se omoare pe unde niciodată, ăștia. Și dacă s-au supărat, dar au dat smoke în donat aici, ăștia doi s-au dus până în smoke și el a anunțat că e fake, s-au întors direct pic și l-au prins aici. Poate, nu știu, era mai bine să stea după cutie sau cine știe, poate schema era să iasă prin smoke să ducă red, din presiune B și să ajungă undeva între ei, cred, da, i-au citit bine Spirit. Similar case to the rest of this game. They've had good ideas, but failure to live up to it. In the moments of the fight, it all comes crumbling down for NAVI. Magic's at ramp, traded after the first. Luate și ambele runde de pistoale, e greu gen să câștigi o rundă aici la MR12, dacă nu e măcar o rundă de pistoale, e foarte greu să câștigi. Nu e imposibil, dar greu. Bun, hai, 3-2. The option to reinforce B was there. He could have just crept into cave. Now it's only Chopper on this B bomb site. Dacă iau runda asta în schimb, vine asta în dura, dacă îl ține iar forța la un băiat mai prost. Nu o să bage polar acolo. Do they want Ema to lurk around? The danger of this is it can leave you in a 2v2 with no info.
Right now, Spirit are the ones to doubt themselves. Chopper checking red, going back to B, and calling for support at the right time. Yeah, they just want to group. Take some map control together. Oh, this is so scary. But NAVI have made the right move. Bă, da, right move, dar n-au nimic. Dacă ia info-chopper ăsta și prinde timing, i-a scăpat aici, cred. Cred că i-a scăpat. Oh, a văzut i-a scăpat, da, i-a scăpat aici. But it gets away from Chopper, and so Bit along, similar to last round, power position held by Bit. Shiro is once again watching it with the AWP. If you're NAVI, this is the round you can't let get away from you. This is the round that's meant to be safe. Chopper opens it. Bit is feeling that much more pressure. Chopper low on health, but still giving up the goods. And it's left to Ema now. A 2v3 for Team Spirit as they look to run away. With Ancient, bomb's not planted for Ema. And Shiro's nade will seal the deal on that round. A tras prin smoke și l-a nimerit, mă. A vrut să bage prin smoke, dar n-a apucat când era prea departe. Wow. But he still finds his way back in. He finds his impact with a double kill to bring Spirit back into a retake in a round that should have been done. Bit arunca, da. And Bit learned his lesson. He didn't even peek. Uite unghi, bă, ești bun, ați văzut unghi? Îi vedea tot corpul, dar Bit nu-l vedea. Wow. Ați văzut unghiul? Bit a aruncat aici runda. Bine, și Wonderful nu cred că trebuia să se bată decisiv acolo. Putea să ia info, l-a așteptat și pe EMS să vină mai aproape. A aruncat runda aici. Cred că puteau da și un flash. Ce? Ce ai, mă, puteau să facă multe chestii, puteau să facă multe chestii acolo. Și flash puteau să-i dea, dar cumva n-au vrut să-și dea de gol pozițiile. Puteau să facă multe situații aici, da? Are. You know you should be winning them if you're NAVI. It already felt inevitable. Now it feels undeniable that Mirage will be where we settle this series. Can JL prolong this map? He's found two entries into the B site, and he's got Chopper by his side. Gone. Shiro hits one with the orb, but they're up ramp already. You know, this is kind of a disgruntled NAVI coming the way of Shiro. A little looser. A little more freestyly. They're going to try and join up with Bit. Any 2v5ers? Shiro nails his shot. It's turning around, isn't it? Shiro's going to start to make his way back over towards A. Right as Donk hears these footsteps. Oh, he's going to cut the bomb down. The aggression of Bit, while it's a well-founded idea for NAVI, it won't leave Alexi with cover. It won't leave him with support. He is alone in this as he walks in to Donk's den. He's invited Donk in. That plant Not the greatest. Meritat, sincer. Bă, nu știu. Eu sunt de părere că ar trebui susținut și momentele astea, că la bine e bine. La bine e marfă, e Caterin, că regele, știi cum e. La rău, să zici că e mort, că joacă la o echipă de, la Major, la 2-0, cu hartă în față, cu dalea, doar că ce, că, adică ok, a greșit câteva chestii, dar el Majorul trecut n-a jucat din poziția asta, degeaba, nu știu dacă realizați. Meciul trecut, jucând full underdog, ești pe spate, nicio presiune, îți faci talentul cum ar veni. Aici când e presiune, trebuie să înveți să joci și cu presiunea asta și sunt meciuri bune astea de experiență și de ce nu poți să obține și rezultat bun, da? Deci că ar trebui susținut în momentele astea, nu hate și înjurături și de asta, mai ales că, bă, rămân planul doar pe el la nivelul ăsta, adică... Nu mă, dar știi cum o dăm, nu? Că ce e adevărul ăsta? Nu așteptă nimeni. Adevărul dispăceat, că adevărul se vede aici. Da, jucat prost, dar omul trebuie să primească energie bună. Da, pana mea, adică susțineți și aia, că dacă joacă prost, mă joacă și prost, să mai aibă meciuri în care să joace prost. Toți jucătorii au meciuri în care joacă prost. Data trecută Bit a avut scor mai prost ca el, aproape tot meciul, n-a scris nimeni Bit mort, nimeni n-a scris, toată lumea ime mort. Pare urât, adică... Încercăm să fiți mai suportivi. La FaZe, dacă pierdeau cum au pierdut FaZe, ce făceam aici, bun? Duceam peste ei în Danemarca, îi spăteam în hotel. Pe FaZe au avut Fire 13-1. Ei cu Spirit o dau aici, mai aruncă unde, mai... Nu state experimentați la nivelul ăsta, nu știu să joace cu presiune, nu... Niște greșeli pe care poate n-ar face în mod normal, dar... Like all of it, apart from this smoke and molly on JL and Bit. Asta e important, să susținem. Crossing back in. Mai ales că aici e overtime. So that opens up the end goal for NAVI. Ema getting activated on the flank.
This would be a nice confidence booster if he can swing it out through red. Spirit are already saving. Yeah. And so Ime doesn't want to go too soon that he tempts them back in for the round. But if he could be here to get activated on the hunt and remove some of these guns from play, that's nice for Navi. Pit's like, I'm not planting. No shot. Ah, lol, plantează Alex. Okay. I'm not worried yet. Spirit, they're not moving. Spirit are going to set up for more hunting, and if Navi give them more kills, they'll go for it. But yeah, no, okay. Not even going to peek along with the AWP. It's allowed. Spirit will give Navi the round off of the entry. That's awkward magic jiggled cave, but Alexi was really De la ce firmă ți-ai făcut logo? De la știi băieți, se cheamă WeMashup. Mă rog, ei l-au făcut repede, eu l-am montat cam după un an. Logo a venit repede. 3-3, furia, măi! Au, câștigat runda aia cu Hero AWP, ă? S-a întâmplat runda aia cu Hero AWP. Da, a zis că cineva că a făcut Fallen. Am făcut Fallen, au omorât 2 bărbați Fallen. Bună, atunci trebuie să face, dar oricum. E bine. Bă, nu mi se pare că hate e răspuns la durerea noastră că joacă prost românul nostru afară la echipă de top. Adică, din nou, de ce hate e răspuns la durere? Adică, când durerea poate fi, sau când o susținere sau niște aplauze, poate, mă rog, aici nu e cazul, poate fi și el a răspuns la durere, nu? Da. Meci al patrulea meci că nu performează. Bă, nu e al patrulea meci, este al patra hartă. Durerea, auzi? Mă rog, nu performează. Durerea de a nu juca bine un jucător de counter. Ai simțit vreodată durerea? Da, durerea. Da, un... Pana, vedem diferit lucrurile. Eu am fost acolo, știi ce înseamnă, adică... Poate ai și meciuri de-astea, n-ai ce, te trezești mai așa într-o zi, ai și meciuri de-astea, n-ai ce să faci. E mai și tragă ăștia, nu și-a confidence. Sunt și Navi care vin mereu din spate, cumva nu domine ei meciul să zici că fac chestii sau ceva și atunci e mai dificil, dar din nou meciurile astea te ajută foarte mult să... Bun. PGL, nu credeți, nu? Să mai fie best of 3 să mai fie poate turnee în care o să joace mai rău și așa. Adică încă sunt în turneu 2-0. Bă, sincer, dacă juca așa și erau 0-3 Navi și ăsta era meci de eliminare, înțelegeam, supărare, nu știu ce, dar la e 2-0, adică, aia, ești bun, nu e cea mai bună zi, poate, sau nu e, înțelegeți ce vreau să zic? Și pe harta asta. N-ai ce să zici de meciul ăsta. Da, nici acolo a avut multe situații în care putea să facă poate mai mult, dar, din nou, e o situație nouă și... Bă, în afară de gen n-a jucat niciunul. Că toți au fost acolo, un pic Sara și a revenit pe final, da. Bă, da, nici domnul n-are experiență, dar nici domnul n-a jucat așa. Uite, așa, hai să o dăm și Perfect avea 0.65 înainte de meciul de azi, după 2 hărți. N-a zis nimeni nimic de Perfect, decât azi cineva că a zis un comentator, bă, 0.65, și ce aia 0.65? 0.65 avea Perfect. A fost topit. A zis ca bine, de exemplu, poate mâine ziua ce ar prost. Hai de unde să știi, măi, chiar așa. E chiar așa. De Nico nu mai zice, mici, bun, e la 1-2. Dar oricât să fie acolo. Da, bă, nu trebuie să-l încurajăm să fim mândri de el, că e aici să... Na. Sperăm că o să fie cât mai mult aici. Cât o să fie el aici, cu atât o să ajute scena locală. Ce? Electronic, nu Perfect, electronic avea 0.65, scuze. Electronic, adevărat, taxile top 4 sau cât a fost top 5, la un moment dat 0.95 pe 45, nu, că sunt perioade și perioade sau sunt concursuri și concursuri, sunt situații și situații. Not just like out-aiming team spirit and kind of besting them on an individual level. This is the Vom să sta liber de contractive din vară la mongolezi, la EMEA Apartments. Apex era fost pe unde fără? Bă, au și ăștia au off day-uri sau așa. Stacul ăsta aici, băi.
A little resurgence. What if it's more than just a few rounds in a lost game? Atenție oricum, că rundă cu rundă se creează aici niște chestii, se fac lucruri. Se ia runda asta acum. După aia pleacă... Bă, nu vorbesc că mulți dintre ăștia care scriu 3, 4, 5 rânduri și se exprimă aici o propoziție, n-ai cum să nu vorbești cu persoanele astea. Au niște argumente, mi se pare normal să le răspunzi, dar le explic și perspectiva mea. Poate să fie de acord cu ea, poate nu să fie de acord cu ea. Din nou, să zici după un, bă, și după un concurs, dacă joacă prost, să zici, IME mort, e hate gratuit și nu mi se pare justificat din toate punctele de vedere. Adică dacă de la asta am plecat, din punctul meu de vedere, părerea mea. Nu știu, eu sunt mai suportiv așa în general cu jucătorii, indiferent că vorbim de counter sau de fotbal, adică nu e așa ușor să faci performanță și e foarte dificil să joci la nivelul ăsta. Unde orice detaliu, uite, îl lași pe Donk într-o rundă cu 2 viață, să mai trage la acolo, balea, te adună, știi, și chestia asta la psihic. Și na, îți dai seama, te obișnuiești la un moment dat cu lucrurile astea, te obișnuiești să nu-ți intra anumite chestii, dar poate te și afectează la început, nu? Bă, runda următoare o să facem un vuiet în tribună. E nevoie. Că... Bă, uite, ăștia care scrie, uite ăștia care scrieți, nu vreau să vă jignesc sau ceva, dar ăștia care scrieți că Navi ar trebui să bată echipele astea, nu vă supărați, Navi sunt full underdog în meciul ăsta. Adică faptul că au luat o hartă e bonus, sincer. Toată lumea se știa să pierdă poate 2-0, Navi sunt underdog. Voi aveți imaginea cu Navi din 2021 când au câștigat. Voi nu cred că realizați când au câștigat Navi ultimul trofeu, așa, și cu echipele pe care le-au avut în spate. Navi sunt underdog, au fost underdog în toate meciurile cu G2 de când a venit time la Navi. Navi sunt constant underdog. Presiunea vine de la faptul că ei sunt o organizație puternică, dar ei nu au fost favoriți niciodată cu Spirit, care au câștigat ultimul concurs mare, și anume EM Katowice. Despre ce vorbim? Astea nu sunt echipe pe care Navi ar trebui să... Navi au și declarat, ei vor să facă Dibran. Dibran înseamnă să ajungă în sferturi, da? Unde pot ajunge și de aici și din meciul următor. Și dacă mai pierd încă best of 3 ăsta și încă unul, pot să se califice oricum. Deci pentru Navi probabil sferturi semi e un rezultat ok, acceptabil, având în vedere. Ei n-au zis că vor să câștige majorul. Nu sunt în punctul ăla cu echipa. Din nou, declarațiile jucătorilor, nu... Ce cred eu, părerea mea, adică așteptările ca Navi să câștige meciul sunt total nerealiste, îmi pare rău să vă dezamăgesc. Doamne, aici să se întâmple. Au potențial să facă chestia asta dacă prin momentum, dacă prin, de exemplu, din sferturi de acolo sau ceva, dar astea nu sunt, din nou, nu sunt echipe pe care Navi trebuie să le bată. Pot să le bată, să sperăm că o să le bată, dar ei nu sunt favoriți să bată echipele astea. Deci nu sunt favoriți să le bată echipele astea. Nu sunt. Nu sunt favoriți. Wants the team to get in position as well. They sure just got smoked off and spawn. At this point now, NAVI will consider every position. If they're waiting for that smoke, this is going to be one of these last second retakes. You've seen Spirit win these before, but this time they lose that first man in. JL Domes. Păi asta zic, cu presiunea din tribună, deci a fost 3-0, s-a făcut 3-2. Atenție, hai să continuăm discuția, că merge bine treaba. 12-9. Tu vorbești acolo că eu sunt cu oameni aici. Mamă, și fără 12-9 ăștia, că luau și eu rudă de pizza. Cum era meciul ăsta, ești bun? Parcă e activat când au ajuns la 12-5, au început să dea drumul așa la... Au simțit nevoia, bă, haide bă! Haide bă, să nu se mai vadă niciun mesaj de hate, să fie numai spam cu Navi și inimă cu speranță și IME și... Oamenii cumva văd Navi cum era Astralis, de bătea pe toată lumea și așa. Nu prea poți să bați pe toată lumea, nu prea poți. E foarte bine că sunt la 2-0, foarte bine că 1-0 aici și foarte bine că și harta asta, chiar dacă o să o piardă, sunt aproape. Asta e foarte important, foarte, foarte important. Bă, fără Real Madrid, vă rog. Cerca ceva aici. 10 viață. Am, nu e ceva, nu știu, un blestem, ceva, nu știu, orice fight de ăsta. Multe fight-uri de astea în care poate putea scape el cu 2 viață, dar... Ăștia nu au bani mai deloc, o stică. Păi nu, am zis seama, cumpărăm fiecare de toți banii, că nu, tot pierd și cumpără de toți banii. Haide, să nu ne înmuiem, băi, acolo pe chat, băi, hai să nu ne înmuiem, băi. If Navi win this, the world's their oyster. This will be their second round in a row that they've had to pull back in a man disadvantage. And if they do that, you know, sky's the limit. But it's not going to be easy. They know it's not going to be easy. Chopper drops this smoke. That's going to waste precious time for Navi. It's inevitable. They know it's B. Păi doar 3 aici. Nu e așa rău, adică nu sunt 4 sau așa.
Hai să vedem. Mai dau un smoke. Ăștia mai au ceva aici, nu mai au nimic. Bună. A venit, a mai venit. Mamă, uite-l pe Donk, a dat pe pistol direct, ești nebun. Anti-mate. Bă, nu e vorba care majoritatea pozițiilor pe care le-a avut Electronic, pentru că o comparație între el și Electronic, în primul rând nu se poate face din punct de vedere al experienței, dar e vorba de și că e alt joc, adică ca entry fragger, acum dau un exemplu pe Nuke, înainte de dai niște smoke-uri, îți dădea molotov și cam atât. Știi? Te spama prin smoke, acum îți sparge smoke-ul, stai, bam, nu e mai e chiar așa, mai e chiar așa. Hai să vedem, urmează Mirajat, ne uităm aici la extatic cu furia până începe Mirajul, bine? Și după ne mutăm, stai că scoți scorul ca să nu stricăm, Opinie, Donk e bun, mă, Donk e bun, chiar dacă are și hărți mai așa, Donk e foarte bun, adică nu o să mai joace ca la Katowice, cred, prea curând, to be honest, mi se pare că acolo a și surprins cu multe chestii, gen acum l-a mai învățat, a zis că și Navi a făcut niște counter-uri, niște astea, dar tot e foarte bun. E, din punct de vedere, următorul și singurul care cred că o să poată bate cu Zivu în viitorul ăsta apropiat. Asta dacă nu-și devine simple, dar la simple deja nu știu dacă mi se pare un pic off prime simple. Dar cine știe, depinde de el, de motivația lui, de așa, dar mi se pare că e singurul care se poate bate acum. A avut 20 cu 22 doar pe prima hartă. Acum a făcut 1.21 pentru că a făcut 1.40 aici. It looks pretty serene over there in the ecstatic camp. Mă, poate vine Ursula cu niște cuvinte motivatoare. Și un pic de ghinion, Mihai, la niște chestii și se adună astăzi, dai seama. You may have preparations and ideas, but you know that Ecstatic have the reps. Nodios has been such a beast in terms of taking these fights, and the challenge into short in this round is no different. He will end his half 13 and 6, and with notable impact on the defense of the B site. Had no short boosts here. Eu cred că tot îl culcă simple. Îi culcă simple pe toți. Bă, aș ca rău cu Falcons, dar nu pot să judeci acolo că... Dar bine, cumva, tot mi se pare că nu știu. Și ca rău simple cu Falcons, dar bine. Veți să metiți online. Now you've got them corralled. Fury is sitting where Ecstatic want them. 4v3. Hai să o luăm și invers, poate Zivu e singurul care poate să-l bată anul ăsta pe Donk. Păi nu vorbesc de anul ăsta aici, vorbesc de așa, ca poate anul ăsta o să fie Donk full, dar poate la anul nu mai e chiar așa. La asta mă refer, că e singurul care poate să țină acolo cu el, știi, să se bată pentru prima poziție, nu neapărat unul pe altul sau așa, că e anul lung. E anul lung, n-ai de unde să știi, contează foarte mult, adică contează și foarte mult și cât joacă Donk, dar e vorba și de rezultate. Donk aici dacă ia de exemplu Major-ul și mai joacă bine Spirit restul anului și nu pică inexplicabil ca formă, e greu să nu ia loc întâi. Dar în același timp, de echipe la Major care, uite, Face ne așteptam să fie mai solizi, s-au scârțit, Vitality au scârțit până acum. Nici Spirit n-au arătat stomp, adică n-au dat stompuri până acum, că au pierdut prima dată cu Navi aici, au bătut 13-9, deci cumva e deschis Major oricărui rezultat și poate să bată echipe. Acum, na. Nu știu ce se întâmplă cu, chiar nu știu ce se întâmplă cu Simple. Chiar nu știu. Mi se pare o greșeală din partea lui că nu s-a jucat la CS2. Era jocul cum era la început. Dar pare greu să-și a servit după o pauză. Vedem, poate. Queenix, no! The peak, a miss, and Ecstatic with a 9. A făcut o genoflexiune, mă, la sfârșit, mă, incredibil. I mean, he definitely had them scared on both choke points, nearly pushed and pulled to grab both frags. Bă, și Rain și Robs și mulți alții au fost fantomiți sau ceva. E greu, când câștigă echipa, e mai ușor. Oricum, e explicabil la Face cu, că nu vine să cred că i-au bătut Eternal Fire.
Deci nu vine să cred că i-au bătut Eternal Fire 13-1. Frozen a avut 4-12 aici de bun star player. Incredibil, nu pot să cred. M-am întors, nu știu, s-a mai discutat? Da. Na. Vrei să spun echipa de stat a României? I-a zitat. Cu Irlanda de... Mamă, m-a luat cu tată și cu alea... I-a zitat, aia lui Pop, i-a zitat. Urmează Miraj chat la Navi, bine? Deci, Niță... Așa. Jucăm cu 5 fundași, băi. Frumos, doi, frate. E amical, nu? Da, nu jucăm cu 5, scuze. Deci aveam așa, Niță, Manea, Drăgușin, Burcă, Mogoș. Ok, bun Mogoș. Vasile Mogoș, da? Da. La mijloc, Nicu Stanciu, Alex Cicâldău și Răzvan Marin. Iar în față, Denis Man, Florinel Coman și... Alibec. Nu? Pușcaș, regele? George Pușcaș, regele. Da, pana mai echipa. Nu e prea multe surprize, nu știu. De ce nu joacă Rațiu pe dreapta? Sau e Manea pe dreapta? Mai au un meci, mai au un meci. Manea o să fie fundaș stânga. Manea nu joacă dreapta de obicei? Sau joacă stânga? Am mai jucat la CFR fundaș stânga, dar noi nu avem fundaș stânga că bancul e accedat. Ah, ok, poftă mare, frate. Sile Mogoș. Sile, da. Dar mai au un meci cu Columbia. Pe Wanda Metropolitano, nu știu. Am înțeles, deci o să... Da, pana mea, nu prea mult. Hai că îmi place mijlocul, sincer. Da, Vasile. Vasile Mogoș, regele. O să spre ultimul live de la Falcons, că așteaptă, nu se va grăbi decizia la ce să mergi și ce va face, așteaptă să termine major-ul. Păi da, mă, pentru că după major, în funcție de rezultate, o să fie niște shuffle-uri. Și na. O să fie niște shuffle-uri probabil. Bună, Furia, bravo. Dar atenție mare la acest antiec. And also this plant going down is not terrible for Ecstatic. They will obviously be sad about the fact they got ripped up by Fallen on long. He was there with Duel. He did a great job on this hold. And he is obviously playing to win right now. Mr. Tricazor, zici-mi un jucător de la Irlanda aia, pe care o zici tu acolo. Le zici că ne omoară. Zi un jucător. Seamus nu joacă la... nu e la fotbal. Te rog, chiar sunt curios dacă îmi poți spune un jucător de la acea Irlandă. To kick off the T-side, set the tone, figure out what kind of game they want to play, and because now they have a little extra cash that they've run into, how do they want to invest it? Are they going to go the long-term S&P 500 route and wait for the next full buy to, you know, really take a risk, or are they going to slam a penny stock right now and rush B? George Best, frate. Both strats viable if we just keep printing money. McGregor. Importantă runda asta, băi, aici, la Furia. La Furia e importantă runda asta. Ce picai la Furia, am să-i bată pe Ecstatic ăștia și nu vezi ce fac, ești de muncă, pierd pe harta lor. Hai că pierd, era bine dacă o 4, dacă era o 4 și cu pistoale 8-5, acum era altceva, așa. That's a real big commitment to a flash that, like, even if it had perfect efficacy, it's an easy spray for the blind player. Yeah, it's not gonna last that long. Oh, incredibil. MP9 is getting nerfed. Okay, we already saw Robs doing that in the winter, all right? We're now in the spring, and I'm seeing MP9s all over this major getting insane frags, jumping or standing. Irlanda joacă Abdallah, regele. Movement outside bathrooms. Oh, Fallen. This is all the info he needs. They really don't believe anyone could be here. That's crazy. Can they take over the bomb site before he strikes them down? No, sir. Two backs turned. Oh, and Fallen. Bravo, boy, Furia. Takes away their hall pass. Furia. Stuffs him in the bomb site. Back to class. Professor's in the room. That's so wonderful. Au început chestia să le ia pe la rost. E normal, nu o să vorbească de faptul că... Îți dai seama că, bă, și eu dacă eram chestia acum, în situația aia, ce poți să compari la IME? Majorul trecut unde a fost rege cu majorul ăsta unde n-a început bine. E normal să fie discuții și comparații. E absolut normal. Nu e nimic rău în a discuta de ce joacă rău
adică o discuție productivă, dar e rău una începe cu de-alea, cu e mort, e de-alea, știi, astea-s rele, știi, în rest, dacă vreți să discutăm... No. Everybody's here in Copenhagen to win. Furia. Crazier boosts have been abused on overpass. Simt că e mega oficiale când știi că toți suntem cu ea, când pierde câte mergi gata aia. Ce aia, mă? Standard, eu n-am înțeles niciodată astea, uite. Hate-ul la Halep, de exemplu. Sau hate-ul la Drăgușin. Halep mai face blaturi. Așa mai zic unii. O mai întoarce pe una sau... Știu, mă, la tenis acolo e atât de mental la fiecare punct, nu știu ce să zic. Poate, cine știe, abar n-am, nu bag una în foc pentru nimeni. Ei, adică de ce n-am pus să fiu obiectiv? Trebuie să fiu subiectiv, nu? Este un jucător român, la cel mai la el trebuie să-l susținem. Dar nu o să, bă, voi trebuie să vă ștergeți ce s-a întâmplat la meciul trecut din cap. Nimeni nu o să mai joace niciodată cum a jucat acolo. În primul rând, nu se mai joacă în jurul lui. Da, adică e balansată oarecum situația, dar Wonderful este star player-ul. GL mi se pare că are pozițiile mai bune dintre el și mea, adică e lurker, nu e entry și e mai greu mi se pare să fie entry. Deci, overall, nu vă așteptați. Că n-ar trebui să joace la meciuri, sunt de acord, cu siguranță și-ar dori și el și trebuie să joace mai bine, dar nu vă așteptați să joace ca la meciul trecut, pentru că nu se va mai întâmpla chestia asta. Bă, ce a făcut acolo a fost ceva magic, dar nu se mai întâmplă ranul ăla, pentru că e foarte greu la și la nivelul ăsta de counter, dar și la sistemul care e în echipă. Zi... Păi au luat-o niște băieți serios ca de Halep că face blaturi. Așa spun unii, nu zic eu. Sunt comentarii pe Digi Sport, pe toate alea, în care lumea înjură pe Halep că face blaturi, că dă în fileu intenționat. Atât am vrut să spun. Mă întorc la suciții mei. Vocile, a? Nu știu, m-am uitat un pic așa la tenis, mi se pare un sport. Dar ne urmărit, mă rog, când îl urmăresc. E cel mai ușor sport, ne poți faci blaturi, că joci numai tu. Și dai fleu și zici, uite domne, a lovit-o prost, da? Nu, asta e discuția. Nu știu, e mental rău, mi se pare că, bă, și care-i treaba, că dacă, nu știu cum să explic. Dacă faci de-astea, mi se pare greu să nu se întâmple ceva la modul... Să nu mai câștigi nimic, să pici, să se întâmple ceva, niște chestii nașpa, accidentări și de-astea. Cumva trebuie să existe o karma de asta, știi? Adică la modul arunci meciuri... Nu știu, dau un exemplu, arunci meciuri pe la tier 2, ajungi la tier 1, nu-ți mai este nimic, dau un exemplu, știi? Sau, nu știu, nu ai șansa niciodată să ajungi mai departe sau, nu știu, cumva trebuie să existe o situație de asta. Le faceți voi furie, întoarceți voi pe băieții ăștia. Mamă, ce le-a făcut câșteratul ăsta? Ce le-a făcut câșteratul ăsta? Le-a tras... Da, bă, Imen nu e neapărat suport, mă, el este entry fragger pe Tero mare parte, adică... Uite, de exemplu, aici pe Ancient, e primul care o dă cu ei la mid, în ambele situații, și pe counter și pe Tero. Păniu care poate să mai cheie acolo rotator, cumva, dacă se comunică bine și ar putea să fie în situații bune pe Nuke. Dar mi se pare că pe Nuke, de exemplu, GL e mai avantajat mereu. Mereu e GL. Ori spate site rămâne ultimul pe site, ori urca pe cabană, ori urca pe schele, ori e mereu acolo rotație, gen se duce, se uită main, se uită ușă, mai coboară în vent, mai, adică la modul are mai multe chestii de făcut. Pe Mirage la fel, e jucător din Under, e entry-ul, gen, sau mă rog, primul top mid. Dar are lor de entry. Nu trebuie să așteptăm să strălucească, dar asta nu înseamnă că trebuie să joace prost. Trebuie să joace acolo, media echipei, cum ar veni. Să fie, să câștige ca echipă, că asta e important. Bă, ca entry, sincer, singurul entry care e top fragger meci de meci e Donk, în afară de Donk, care e oricum anomalie, nu există aici să faci, sincer. Nu știu ce face Donk, e ceva de neprodus din punctul meu de vedere. E foarte, foarte bun el. Nu știu cum să zic. Foarte bun.
little concerned, and here comes the pack. Great flash damage early. Insane. It's gonna have to be a masterclass, but a drive-by from Queenix, an upgrade to the off, and K-Serrato goes down with nothing. Oh, they canceled the plant. La G2 nu e Nico entry fragger, e Huxi, să știți de multe ori. Face Nico entry-uri, dar face entry-uri poate când e lurker sau de-astea la modul, dar în mare parte la G2 Huxi e o dă cu ei. Bă, Shiro e underrated doar pentru că dă un show de multe ori și de-aia. Dar e acolo, ești nebun. Ce ai? He's got 19 bullets versus the 7 of Salazar, who's just working with that Desert Eagle. Smoke in front of the bomb, and he's got the kit. The tap's there once, the damage comes through. It's desperate, it's a knife, and Salazar will slice him. Furia, that close, but they fall to just pistols. Oh, they do. They get run down on the site. The Molly flash combo takes out Yuri. No nu cred că a început, mă. Apărea că începe la 6 minute la Navi. Mai sunt 4 minute 30, mă, chat, mă, ce aveți? Mai uită mai aici. Și băi. That's not the round you want to lose, Furia. Not after this 6-round clawback on CT side. So this will give some hope back to Ecstatic, who are almost out of chances. Just a sudden pop. The sad reality of a flat first half from Furia. And always the risk you take of playing in Mamă, am pierdut băiatul ăla cu lama aici, nebun, incredibil. Not playing long control even in a situation like this. A avut, avea și aici prima hartă la meciul ăsta, da. Mamă, nu pot să cred. Aia, ripuși feminin. Shiro e bun, e foarte bun Shiro, să știți. Shiro cred că o să fie top 10 anul ăsta la cum joacă echipa. Și s-ar putea, la ce staturi are Zontic, mă, și care Zontic și Magis care staturi bune, s-ar putea și unul dintre ei să intre în top 10. Pentru că... Foarte, foarte bun. However, there's the op. That's the op from the knife in the 1v1 from Salazar. Maple live. Trickle down economics. Sweet rice. Yes. Yes. And he's playing very well. Yes, he's playing for a supportive role. Let's see. He's having the anchor also. It's not Yeah. So him coming in as the anchor support. Dacă știi cât de tace Navi, dai follow pe Insta Mina cu mută. Bineînțeles că nu voi cădea în această capcană. Cred că merge un pic mai tare. Ce e asta, mă, aici? Ce se întâmplă? Phase. I will go with Kerrigan because I will need an IGL. You need an IGL, yep. That's good. Dă mai tare Cosmin un pic. Se aude foarte încet. Pentru mine. Se aude încet ăsta față de live și de-aia. Live se aude mai tare, știi? Asta aș face echipă, mă, cum ar veni? Da, și alege la fiecare echipă câte. Oh, so I cannot pick Suhi now. So, okay. Then I will pick my boy. Certain. Da, eram sigur. Entri fragger, ești nebun. He's aggressive. He's gonna fit what Kerrigan is calling and he's good. Here we have to use him correctly. Yes. You like Xerxion's style of play? Yes, I mean he's playing kind of the same like me. Da, Zontic ăla. Și Zontic și Magic se bat la top 10 momentan anul ăsta la ce au jucat până acum. Yep. Okay, let's see who the fourth player is going to be to this team. Pain. Nu. Linvision. Nu știu pe nimeni, frate, de la ăștia. Okay, I will pick Emilia because of that highlight on Nuke. The highlight on Nuke? Yes, do you remember it? 4v2. So he... Against Fugia. He went up ladder, he jumped behind Fallen, and they won 4v2 because of that. What? Emilia Cac. Cred ce părere are Denisa despre faptul că a ales-o pe Emilia. Ce mai fată? Nu, mă, nu e băiat, ce-ai? Never mind, it's complex, I thought it's mouse. Elige. I'll go with Elige. Da, avea ce să-mi cunoști. Are și AWP. Kerrigan. Are și AWP și GL și pancură și star player Elige. Data bad team. I'll go with Elige. Elige anyway. We don't need, Cloud9 doesn't need top. I don't need top. Da, bă, Emilia nu e AWP? Apoi nu e Emilia AWP. doesn't need op. That's how we're rolling with it. Mamă, deci ok, nu suportă pe halter. Ok, confirm. How far do they go? Final. Are you crazy? No. The final, this team, really? Yes. I'm confident with my team. You believe that much in Carrigan? Yes. Okay, I would love to see this come together one day. I need some
Counter-Strike simulation to see if this is ever possible in any wild world. Bro, you need to be confident if you want to make it to the final, though. I agree. I'm just not confident in your team. I'm confident in my team. Good. You need to be. Thank you very much, Mr. Ema. Good luck going into the Copenhagen Major. Check bilete, ce s-a mai pus acolo. Nu pot să cred, mă. Wow. A fost contră, mă, incredibil așa ceva. Nu pot să cred, a pus 10 lei și la 10 milioane, a pus contră cu 10 lei. Bă, nu știu ce ai făcut tu cumva, dar ai fentat sistemul, ești nebun, incredibil. Ai făcut ceva de ai fentat sistemul și eu nu pot să-mi dau seama de cum ai avut 1.83 că nu se dă și cotă 20 că se dă. Many a team have tried and failed to take them down on NAVI. No exception to that. Even back in Katowice, this was a Bă, nu o să mă uit în viața mea la rundele de 12-10 și 12-11 la Mongos. Mi-am pus ambiție că prea m-a spamat, ești nebun. Mai ales că a început, băi. To his usual tricks. This is something that NAVI have got to be aware of as we embark on the pistol. Nu știu, parcă n-am plecat cum trebuie. They know it's coming, but can they stop it? Flashback for more. Don't get cu spamul, nu știu, așa mi se pare. And hidden behind these boxes, nowhere to go either. Zontex has got to help him out, charging from under. Ema putting pressure on, and that forces Donk into the open. Mamă, lol, s-a dat în spate și mă și-au intrat B. Mamă, ce rundă, bă, frate, faceți NAVI. E muzică sau mi se pare în fundal de la meci? Nu, nu mi se pare. E o muzică mică. Retake for Spirit. You know, nimic. Clean tap out of Zontex. That's the one that gets the blood pumping. They're gonna wait for this smoke to fade. Kit on Chopper, bear that in mind. If this comes down to a last second retake attempt, Spirit are moving in. Bună. But NAVI haven't moved a muscle yet. One back from Chopper. He's the guy who's got to get on the bomb. Shiro dead in this one won't come through for Spirit. NAVI successful. Bă, am ceva deschis pe aici. N-au nimic, e de la meci. A uitat e muzica. PGL audio guy arău. Da, se aude ceva foarte încet, e o melodie pe fundal, foarte încet. Ia uzi. Uite, mă, că dacă dau la maxim se aude, na. Stai un pic să se oprească, să nu mai tragă ăștia, să nu vorbească comentatorii. Da, e o problemă, cred că trebuie să-mi fac coming into this map. Da, mă, se aude încet ceva rău de tot. Kill differential between the top and bottom player of Spirit across the series for NAVI. A forțat, mă, incredibil. 31. So Spirit is the better squad, but NAVI. E melodia din post screen, da. Se aude, mă, ce aveți ăștia care n-auziți? Probabil aveți căști proaste, gen. Sincer, n-ai cum să n-auzi asta. Se aude, dar n-aveți urechi fine, nu știu. Bună, oricum, da, de pistole. Nu am explicat niciodată de ce pe ultima hartă la un meci și mai puțin lume decât pe prima hartă. Mereu se întâmplă asta la meciuri. Pentru că nu știu exact când încep și o să vezi că de acum o să fie doar în sus. Stă bagabotul ăsta în leather. He arrives quickly and swiftly, makes his presence known on the Deagle. 2 out of Donk on the Deag. Zontex wins his fight over at Shore, and it's just JL left in the hot seat. Ce se întâmplă, mă? Comes in, and a reposition from JL. Puts a bit of distance between himself and that bomb. Bravo, băgel. Nu, cu spatele. Gotta be ready to deal with Zontex. Last seen over on Shore, but the reposition was fast. Wow, nu se poate. Out in the open, out in no man's land. Zontex stands and delivers. The round is Spirits on the force buy. Forțeze și NAVI, cred, dar nu o să aibă la fel de mulți bani ca și cum ar fi pierdut runda de pistoale. Adică în loc să aibă egaliri și tale, o să fie mai prost forță asta acum.
Chiar a lăsat la opime? Da, mă, ce n-are, nu știe, e ceva, ori are un blestem pe el, ori... Se joace cu usturoi lângă mouse. Vine și Zontix aici, mă, pe fade-ul de la smoke, a făcut direct full swing. Dar uite, acum, de exemplu, dacă nu mureau ăștia la B, Ime l-a murat pe ăsta pe Zontix, că era full lărg, era pe spate, nu se grăbea, dar așa moră ăștia, el trebuie să se grăbească cumva să-l ajute pe GL. Și el e în situație nașpa din cauza că le-a tras Doncă la spate, să ai doi bărbați sau nu știu. Asta este. NAVI put that under question or can Spirit take that spot clean? Ia să vedem runda asta ce fac runda asta. Oh, pare contact B, ești nebun. Deci mid, să țină pe ăla în short pe mid. Some bigger than others. FaZe getting 13-1 today. Magic's reposition. Won't be able to catch them Nu crossing. cred, That's nu. going to fall. Man at the back of the site as Zontix tries to spam them down. He'll reposition. That kind of leaves Magic's all alone there, fighting on an island. E grea runda. And so NAVI will secure the bomb plant here. Zontix claims one back. Slow and steady. Spirit like to take their time on these Deci facă ceva, o nebunie. Vreau ce să facă nebunie, trebuie să bată aici cu ei pe lung. Aici în kitchen după Se smoke. bage ăștia amândoi, da. Se moare Alexei aici. Bravo. E bună. Hai, 2 la 1. 2 la 1. Are def. When it comes to clutches, it's no contest. Wonderful has been the best in them throughout the series. Looking to stop Donk, but the defuse held. Wonderful calls his bluff. And so Donk wins it with the stick. When Wonderful's in that clutch there, he just can't envision a world where Donk isn't fighting, where Donk isn't putting faith in the aim and his mechanics. And so the stick of that bomb, that one is going to hurt. And for Wonderful, someone who's offered up so many clutches across the series for NAVI, that's the one that eludes him. That's crazy because he's actually further. Mamă, 2-1-1 amândouă pentru Spirit, ești nebun. Uite-te și tu. Ambele pentru Spirit, ce detalii, ce... Ambele pentru Spirit de runda asta. Doc does the inverse of the expectation and NAVI. Mai games acolo, se aștepta Wonderful ăsta să-i facă direct pick, ești nebun. Se aștepta să-i facă direct pick. Bă, soartă, nesoartă, pana mea, n-ai ce să faci. I mean, NAVI have put so much into Vezi ce se joacă aici, orice detaliu contează, orice... Even the decision to force again around the bomb plant and the 1v1 attempt. There's so much being put into trying to knock Spirit down early and get off to a good start for NAVI, but if they fall down here, it's looking like they're going to. Spirit are off to the races on this CT side. Up into the window, Shiro waiting in the smoke as well. There's one kill back the other way from JL, but it can't just be a one and done. Ema walking the smoke. No. Nu cred că se mai bagă acum la baiturile astea în condițiile în care... Shiro posted, ready to get involved, but he might never even be needed. Donk opens, chases down JL over on shore, and Ema's just too late to the fray. Donk with the turnaround. Ați uitat ce s-a întâmplat ieri pe Miraj? Sau când a fost ieri, nu? Cu mongolezii ăia de au făcut baituri în continuu pe aici așa. Vă dai seama că acum se gândește că îi fac chiar băieții bait, nu? Great shots for Donk again. And you notice as well, as soon as they get this kill and lower, Magix climbs up into the B apartments. That's because he knew off the assist, that was the B player he did damage to, who is now under. That gave Spirit so much room to lean back into B, knowing apartments was probably clear, and the NAVI had to be coming up cat. The way that Spirit play with such little info is lovely. Am dat un pic mai tare, parcă se auzea mai tare, au schimbat ei ceva la stream, au dat mai tare, mai. Both sides, Zontix outcat, Donk down below. Shiro's freed up to play whatever he wants with the AWP. He's back in the spawn. Maybe we have a fake out here from JL, but he's top 15 pe HLTV, let's go. Mamă, da, nu ne bate recordul de 8200 de like-uri, ha? All the info they get from this, they have this for free. NAVI don't even want to risk challenging for it.
Not in this round. They don't even throw in the illusion that mid control was going their way, and that's because, you know, versus this squad, a top mid smoke, anything of the sort, it's all ineffective. And so just with these pistols, they try to get out over towards B. They're going late into middle. That's a certain death sentence for Wonderful. And so this one's looking to get put to rest very cleanly. Couple of missed shots for Magix. This could lead to something here as Bit runs him down. Zontix is already set up over its short, so there shouldn't be a bomb plant here. Sneaky. He goes under that angle that Alexi has. Could deny the bomb with a spray. It's firing back through the smoke. There is an option here. Can Alexi get that gun in time? Donk has made sure he cannot. Push spams him out and looks to shut down this round. They're just running it through. Yeah, he's picat, mă. He's dead. He's mă, nu pot să cred. I-a picat calculatorul, bă. I've never seen that. Nu se poate așa ceva. It was around nonetheless. Wow. It's terrifying. There's ghosts in the server. Wow. That's certainly Spirit, I'll tell you that much. Yeah. Păi și acum trebuie să dea ăștia runda înapoi, nu? No. A dat damage, nici mai dă runda înapoi. Nu, Spirit, să dea mingea înapoi. Nu merge așa, nu merge așa. Doesn't work like this. Doamne ferește. Still, you know, as mentioned, NAVI were kind of vying for control of the early game here. E clar, pentru că e românul nostru acolo, sunt făcute manevrele. For that good start, that hot streak, and Spirit win it out. Se repetă. A really nice player to watch on this B bomb site as well, because he's, you know, you got to consider how often he's going to be. Dacă era memorie pe un monitor, n-ai mă ce să faci în situațiile astea. Era greu oricum să ia runda beat, n-avea armură, era la în spatele lui. Nu era ca și cum avea armură și băi avea unul viață și poate le lua runda. Maxim mai omora unul în situația aia. Erau toți pregătiți să-i facă pic, știau poziția. Haide bă, Mihăiță, bă. Cred că am putea face un spam doar cu IME pe chat. Da, hai un spam cu IME, bă, hai cu un spam cu IME, să-i trimitem energie. Hai. Dea drumul la alele lui, pe București aici. Și ce-am spamat de nu se vede. And no question that NAVI have done their homework today, but în continuu, cât ține toată runda, băi, spam în continuu. Is it just that? This is the exam, this is the true test. Hai, puștule. Spirit looking for an A star. As mentioned, going to be keeping a very close eye on Bit and what he's able to bring to the table. Bit of a vintage look there from your. N-au așa foarte mulți bani, Spirit, un bai în spate. Un bai. Hai spam cu IME, băi. Magix with over 5 years on this organization. Pop David, bine ai revenit. Un membru. 13-7, abot statică. But, you know, it's clear that they've liked him here. It's clear the Choppers liked having him by his side. Very malleable player. That was something we always said early on. You know, Chopper can make Magix into exactly what he needs and whatever he wants. I mean, Magix went from the star of a Spirit squad to now the most supportive element of it. And it's been great watching him adapt as a player over the years. Right now we have an A execute here for NAVI. But they're going after the smokes. Oh, e unul singur aici, bă. For NAVI, you know, the thing they tried to do with these other maps e doar ăsta aici pe site. Head on in his positions, but it's clear that mid is just off the table for NAVI. Chopper. Nu cred că îl verifică. Chopper will miss this timing on players sneaking in. JL finds it on the entry. Bună intrarea, băi. Running through the smoke is Donk, but it's just a one and done. Zontix attempts to reel them in, but battled at the stairs. Ema chomps down. Gets on the board, better late than never. First kill, and it's a big one. Și băi, 4-2. 4-2 și se joacă și acest meci în continuare. It's not even a pop. I'm so surprised that worked as well as it did for NAVI, right? They throw a full execute. They don't throw any flashes behind it. It seems like a 1D smoke and a 1D fake rather. And then NAVI just walk out. The whole time Chopper sat default holding Palace. And they get to sandwich. They actually walk past him without checking default. The second he turns is when JL swings Palace. So he knew it was a layup for a Palace swing, but he just didn't realize how deep NAVI got off of that contact move. So surprised that Spirit had no idea what was going on there.
And yeah, sure, Shiro follows up with a missed shot. Suddenly you're down 3 on 5. There's no hope. There's no saving that round. But talking about Magics, you know, do you remember Paris, or more specifically Copenhagen, where the Magii s-a mai ferit toată și realitate ce ai. Și la runda aia like-ul, când a venit pe el, totul se căpă la cutie. Absolutely owned. And deci, se taie ceapa. Lăsați puiul să fiarbă. Like ready to cry, and Spirit realizing that after, you know, back-to-back top 8s at majors, even at a top 4 in Antwerp, and near enough the final against FaZe, that they were going to be missing the major completely. That was with Wonderful on this team. Yeah. They cut, you know, strong upcoming players in Siren and Patsy and Wonderful, and they completely built from the ground up again, and now we have this, you know, game-defining roster. I mean, you talk about players that were ready to cry. Shiro is one that springs to mind, right? And he's really found a home within this team. Same event. One that have taken him to new heights. It is beautiful to see both those players that you mentioned, the Magis and Shiro, find some success, and then Wonderful, who was cut from that very roster, styling on them today as well. Everyone planting their feet firmly in the ground, but only one will lock in that undeniable 3-0 spot. And all the arrows, all the signs point to Spirit. Și în spate stau Spirit runda asta. Lasă-mi controlul. Da, au setup. Au setup. Shiro ține cu AWP-ul și ălalt cred că face sărituri la bait. Nu, se bagă peste info la B, And so the pressure is on Chopper, the only one in the site with Magics. For NAVI, I think they're feeling very good about this round. They've put so much attention over towards A that finally mid's open, and that's been the one consistency in all the gun rounds so far. Is the mid is just a no-go. Să veri ce păja vrea să aici la Ninja. O să băgată la în spate, bă. Amoros. E departe la în spate, nu prea contează așa de mult. Right now Spirit are going to try give a bit of time, lend a bit of time to dar mai stau mult iută. who's routing all the way in through the spawn, but they actually go early. They go fighting ahead of the flank, not even needed. Wonderful left up in this one all alone, and with 20 seconds left, he can't go for this. Ce s-a întâmplat, mă? De ce n-au plantat? Era bomba pe Alex, care cred că era în junglă sau în conector. Da, și am câștigat majorul anul trecut se strica echipa, pentru că asta dacă nu cumva îl cumpărau Game Legion pe Suhi, dar nu cred că lăsau mouse vreodată pe Suhi să plece. Ai, cu siguranță au venit. Ce s-a întâmplat, mă, frate, mă? NAVI will probably get comfortable, they'll probably get control, get good positions and get the plants. So they'd much rather just throw themselves in, and even if NAVI trade them out, the flank will come right then after and win the round. So Zontic's not required, but what he does give Spirit is all the information. Da, Shiro-lui mei aici și pe care s-au băgat ăștia. Yeah, still sickening. Chopper running through with a double kill. Dar de ce a dat flash în junglă, n-a făcut nimeni pic aici, nu înțeleg, sau au făcut pic la nimeni, nu știu ce s-a întâmplat. Adică am văzut că a fost team ăla care a dat un flash în junglă. De ce n-a rămas ăla în junglă acolo? Și planta celălalt, aia, a luat-o la jungla, celălalt planta și aia. Plantau, de fapt nu prea aveau, că Wonderful de fapt era în short, sau în con. Celălalt, stai, celălalt era Wonderful și de-aia n-a stat el în junglă. Și Alex avea mama, ok. Spirit just so oppressive on this CT side. Nothing feels safe. NAVI are scared, moving into every part of the map. And so it's triggering these very slow T-side rounds where everything's uncertain. We have that double mid hold back for Zontix and Donk. Bă, dacă ar reuși să ia aceste cu ar fi tank. Ar fi tank. They're going to move out in the middle. Top mid smoke in. Flash through for Spirit, trying to tee Donk up. The AWP is there watching on, and he gets that info with a shot rallied past him. He'll reposition down into the connector. Spirit are not done fighting for middle just yet. Not as Chopper moves into the fray. Joins up with Donk in the connector. Lower could look to lock in that kill, and the AWP will deliver onto Donk. So they've dealt with the connector contingency here for Spirit.
Suddenly, Shiro on the rotate back around just misses that timing, but he's going to be in CT in time at least. That's what you got to tell yourself now if you're Team Spirit. As this is now a rescue operation. Time could decide this. Magic swinging out from triple, looks to make it so. Bomb away from Navi, and Magic continues. A bastion of resistance up in the Mamă, se uită Shiro ăsta în spate, incredibil. Nu se poate, mă, se uita Shiro în spate acum. Haide, mă. Wow, nu e, mă, nu știu ce se întâmplă în meciul ăsta, incredibil. Și mult spirit ăștia, orice detaliu care trebuie să meargă așa, incredibil așa ceva. Să plece la B, mă, ce aveți, aveau tot aul liber. Era unul singur aici, știau că e unul singur a... Doamne, incredibil. Uite, aici îl ținea pe ăsta, îl ținea Shiro pe ime, știa că vine spatele lui, după îl ține și pe ăsta. Ce meci faci Shiro, băi. Parcă au așa, parcă n-au niciun pic. Bă, au avut câte runde au pierdut, mă, frate, 1-1, ești nebun? A avut Underflow ăsta 2 stații 1-1, mă jur. 3. Și GL cu ăla 1 viață. Câte runde, ești nebun? Câte runde? 3-1-1 câștigate de Spirit. Wonderful still got the numbers to his name, but they need more than that. They need rounds. Magic swinging out ugly off the MP9. JL's trapped at the moment, but Chopper can't finish him. Shiro watches on from back at jungle. Tight line for the AWP. Chopper hanging out behind triple is vulnerable to this push up through the connector from Ema. Ema's been a non-factor in this series. And not in this round either. Caught by Chopper, back turned. Very awkward timing for the turnaround there. Missed shot out of Shiro's ult. Maybe that gives Navi a fighting chance here. Are they ready for Chopper? They'll spam him out. 3v2 with the bomb plant coming in for Navi. Shiro's backing up. He's out of there. They're going to write this one off and give Navi their respect. Hai de mă asta, mă. Hai asta că se întoarce economia aici și te pune altceva. Hai asta. Că să mă Jana, nu mai parcă pentru ăștia au mers toate rundele. Salvează acum, fii atent. Da, e bun, e bun. And a key trade for Wonderful in mid onto Donk. It's so important to put a stop to him there, but he's going for that aggression up in the top mid. It's this same twosome from Nuke trying to stand and deliver for Na'Vi. And sure, you know, we touched on how Wonderful falls down in those clutch moments, and those are usually where he's so good. But you kind of need to build back up to that point now, right? The rhythm of the game has been going in favor of Spirit. If you can still provide in the mid-round, in the open, au șansa aici să întoarcă situația, adică o să forțeze ăștia dacă iau runda asta aici și bat 6-4, 6-5, poate să facă 6-6, ar fi bine 6-6, având în vedere că au pierdut multe runde close și cu siguranță se simt confident, adică Spirit ăștia sunt buni, dar sunt acolo, știi? Că pare că au citit un pic, dar le mai trebuie ceva, acel ceva acolo. Și noi putem face doar un spam. Hai, un spam cu Navi. Deep breath for Donk. I like how Alexi was willing to sacrifice himself to just set Wonderful up for that must-win trade in middle. Yeah, I mean, you know, the one consistency across this all for Navi is that Wonderful's look good, so Alexi is more than willing to throw his life down if it means knocking out one of the big problem players for Spirit. You'll take a trade like that, right? You'll trade Alexi for a Donk over in mid. E forța Navi, faci un gol. Insta's land and Shiro sends himself out under with Donk side by side. That's a change of tune here. Donk's able to stand. Haide băi, Navi, faci un gol. Singur ăsta aici, singur. Anyway, it's only Chopper under the balcony. Winning this should be an impossibility right now. Hai mă cu el! Donk is here just in time. He's run the gun into the A side, but he can't find a target. Bă, Cosmin, să mor eu aici, uite. Nu trebuie să bagi împreună, frate, un pic? Nu știu, bă, nu știu, sunt atâtea protocoale aici încât, nu știu, depinde de cum simt ei jucătorii, nu vezi ce unghiuri. A venit ăla, părea că eu omoară Donk pe toți și cumva au câștigat Navi runda. Adică îl vezi pe ăla din fața ta că vrea să se bagi. Eu zic așa ce poți gândească, sali mei. Da, cred că l-auzit. Vezi pe ăla din fața ta că se bagă, nu te bagi cu el?
You're seeing him come to grips with the decisions they're making and getting ahead of them in Bă, these aici la calls. situațiile astea... Admittedly, you know, Spirit don't have everything to play with. They've got guys Nu on știu, pistols. ai mers bine, nu știu, au niște protocoale cum se bagă, nu știu, unul cu fața, unul cu spatele, să-l țină poate, sau depinde de cum gestionează ei. În situația asta în care o vezi să sară unul prin smoke, altul în spate, e cumva și de instinct acolo, e de fiecare ce simte. Shearer's gonna get out with it. He even fires the shot back. That is ce pol au pus, mă? N-am văzut, n-am fost atent, ce pol au pus. Very vocal, he said they just had urât, un pol urât. But that one gun is Shiro on the AWP. N-am văzut, n-am văzut. Păi de ce nu puteți să ziceți? He's been dodged. Ah, 2 kill-uri email, he gets... Ah, ok. Try to put that AWP to good use. He's been playing from the back line, he's been having his kills. Ana mea și lui Doncă le-au pus toaște, adică... Aia e, mă, rol la, n-ai ce să faci. Jungle cross, well now, yeah, it's absolutely the time to get involved for Shiro. Lexi's about to find out the hard way where this AWP lies on another A hit, and he is... They're going to hear the pin pulls as well. Shiro's going to have a little bit of warning. E bine oricum. Dacă ia și runda asta aici, perfect. NAVI know exactly what this round has in store. They know that this AWP is the only threat, but it might be ce fresh veneau, da, bă, și ăștia oricum counter bun rău acum. A prins pe spate. Da, mă, nu e ceva, ceva nu merge deloc, ești bun, orice face Emil prinde ăștia cu spatele în lateral. Zontix is still a threat. It's him and Donk to try salvage this for Spirit. Bună. Bună, bă. Ai, mă, atenție mare runda asta. Mă, normal, plan default aici, plan default aici, că știu toată cealaltă parte hărți. Plan default aici. Are vrajă pe el? Să mor de n-are blestem, mă jur. Bună, bravo, băi, NAVI, băi, bravo, bă! Baba cloanța pe el, băi. Mamă, nu vreau să vreau să simtem ea în punctul ăsta acum, sincer, nu vreau să mă gândesc. Rău, îți dai seama. Da, îți dai seama. Poate e o rundă asta, deși am moral, cine știe. Bună rău de tot runda asta. Bună rău de tot. Haide, băi. Haide, băi, frate, băi, haide. This is NAVI trying to tie up the half here. Yeah. And they're very close to achieving that goal. Spirit have been a little flustered in these last few rounds. Having to shake around the defense time and time again. Good trade for Donk. Shiro replies through that smoke in middle. And with Donk in fighting form, looking to lock them out of the A site, he's done his part in the round. Wonderful crosses under. Will nail that first shot, but Donk and Shiro, quick work made of the A play. Spirit do not give up an even half. Yeah, it's still a nice call for NAVI to show some confidence towards the end. PGL a avut 0-9 în primul half și după ce a revenit. Bă, nu e rău half-ul. Au fost multe runde pentru Spirit care puteau să meargă both ways. Nu e rău half-ul overall la ce s-a jucat. Acum, na. Pistoalele și spamul cu pistoalele, davai! Davai. Haide. Chiar eu să mai mă uit doar la această hartă pentru că trebuie să plec la o mică aniversare. Deci nu voi mai urmări furia, din păcate. Că nu mai prind bucătăria deschisă aici, nebun. Nu mai ajung acolo, pleacă oameni. Hai cu spamul, cu pistoalele, let's go. Mâine oricum, știți la ce oră ne vedem? La ora 1:45. Cu următoarea zi. Cu următoarea zi, cu următoarele meciuri. Mâine să fie doar best of 3-uri. Mâine avem 3 best of 3-uri, duminică 3 best of 3-uri. După care luăm marți, miercuri pauză și de joi sferturile. Haide. Haime, regele tragele. A 3 B și vin B, nu? There's no doubting that Alexia Blade have put the work in terms of piecing these calls and these rounds together. They've got the stack over towards B in the pistol, 3 strong here. But having the right read has never been the problem for NAVI. It's in the execution, it's in dealing with it. So let's see if they're up to the task. JL smoked off over at short as Wonderful wrestles with them. First kill off that USP, he's going to play through the smoke. Wonderful making a move, and he locks it out with a second. Now it's just Chopper left in the round, pinned in a corner over at short. Everyone from NAVI looking his way.
Dai nei Mihai că am la fantasy! For now, but it's no mystery where he's gotten to. Four Cine-i dat Nick că avea la fantasy? JL and Wonderful put up 2 apiece to make that pistol round happen. Yeah, it's a really contact play, and when Navi make the very, typical gamble of 3 players that be on a pistol, it's easy for Wonderful to go missing inside of that smoke. Nu prea puteam să punem culcator, sincer, că na. And by that point, Navi are 5 up, flooding onto the bomb site. Spirit never get the runway to get a bomb plant and get comfortable. They desperately require that first entry kill. So now this game looks to be leveled out after a full eco from Team Spirit. Hai 7-7-le voi. Oh. Alexi. Yeah, just drop the molly. It's a good idea. I think Zontix has dropped this Deagle for Donk, who bought armor. Mamă, ne rămură Doncă. Mamă, astea stai la vechi de la primele meciuri de lui Donk, de la Spirit. Orice se întâmpla, îi dădea chopper ăsta, armă, toată lumea îi dădea cât o armă. Gen, oamenii făceau ei că Donk avea ca. Așa jucau când era la tier 2. Mamă, vezi că e groasă aici, ești nebun. Nu e ăștia, bine, n-au ce arme să ia, dar așa ca idee. A venit bine, GL. Hai, Justi. A venit bine, GL. And they'll come spilling in. JL dealing with the players out through window. That lets Alexi just home in on the exit. Curată rundă, bravo, băi! Haide mă că-ți vine pe counter, right? 7-7, let's go. Come on, boys, come on. And really over these last few rounds. Și când ai tu timp consens, te tu la rundele 12-10 și 12 de la Pain. Bine, frate. Spirit won that one right there to close out the kind of e bine, GL, ce ai? Majorul lui GL până acum. E bine rău. Și Wonderful e bun, Beat și el un pic sub nivel, cred, până acum majorul ăsta, dacă nu mă înșel, ca stațuri, dar... Haide băi, frate. Băi, dacă mai au Navi 6 runde, sferturi de finală, sunt sferturi de finală, ești bun. 4-11 in this map, but still feeling confident enough to try his hand at the top mid push. Finds nothing, it's a B-rush instead. It's only Alexi in the site. JL's quick on catwalk. He's been the hero of this series for Navi, but his captain's been cut down by Donk on the entry, who goes up to double, and Spirit should take this round with ease. Ce rând o fut ăștia, bă. Da, contact B, s-au prins că e pressure pe mid. Dar nu înțeleg. L-au lăsat B-ul full liber, Alexi a stat din spate. N-a fost aproape, vedeți? Dacă nu e aproape aici, dacă nu e aproape Alexi aici să ia info, PGL prin super raiuri gen aici. Așa dacă Alexi e aproape și fac crossfire altfel. Sau se bate cu ei de aici, dar... Na, era grea runda. Ce-am zis, mă? Nu am zis, mă, așa ceva, ce ai? Poate s-a întrerupt sau ceva, dar eu n-am spus nimic. Smoke's a problem, they gotta go through it, really. And they will, the spam will connect. And now they get with a couple of guns and something to say from Spirit. Mamă, nu știu dacă murea și Magis, că aici era bine rău. They get the first rifle round locked in. Mind game's already getting put to Alexi B. Exact, Laurențiu, mersi mult. 3 in a row. Same kind of thing. Just contact. I mean, if you're able to make Alexi feel uncomfortable individually and like B's a problem, that's when concessions have to be made, right? That's when you have to move away from your game plan. Ema's still trying to fight for this mid control, but he will get out of there. Bun, o luat info. Late mid take for Spirit. They know what Ema's going to be doing. They need that push up, but it's more passive to start. Wonderful missed the jump. He got a boost instead for ladder. He's got all eyes on middle already. Haide, mă, runda asta ar fi pus. Hai cu spam, chat, hai cu spam. Parcă merge treaba mereu când e spam. Hai cu spam, runda asta. 8-8 și poate un half necon ceva. Ando, tu ai donat? Nu? Sigur? Sigur. Ok. Dacă ai donat, vezi că ai bifat aia să dea 1 euro în fiecare lună. Nu, n-am donat. Jur. Bună. Bravo, rege! Haime, faci un gol! Bine.
This is the real clash of the titans over here in mid, that wonderful donk head-to-head. NAVI have just done such a great job of trading donk after one all day. Like, it feels like his multi-kills have been far fewer in this matchup. Bun aici. Dacă se bagă Jerry și vede că nu s-a, ar trebui să fie suficient. Fugă. Haide, haide, că e bună până acum. Wonderful gets that trade back to the B bomb site now with 2 players. Dar nu știu ce e în con. Hai. Expected. Da, e smoke-ul ăla în con care ține un pic. Hai, Zero, fugi! O dat molotov, și-a dat molotov în 3. O dat molotov. Will lose his teammate. Only 8 seconds left. Shiro's found him over the link Wow, of apartments. plantez la ultima secundă, nu? Zontix and Shiro, plenty of time to get set up here. Bit makes the jump up towards short. So he's going to get here quickly, but as Shiro repositions onto the bench, he can pick and choose his battles here. Swings out early. First man falls. It's JL or nothing for NAVI. He's in. Star of that first map. Shades of it here on Mirage, but he has got to deliver in this clutch. Zontix is free. He knows where Shiro is. Time is of the essence for JL, and time might elude him as Shiro knocks him out of the round. Just shy of another clutch. Nu-i mă, ce ai incredibil, nu mai de-astea, mă, nu mai de-astea tot meciul, ești nebun, nu mai runde de-astea, nu mai runde de-astea. JL on the B bomb side of Mirage in this game, and if you consider the monstrous impact he had to start the series, it's quite a fall from grace, and it's a painful one as well. Snapped ankles as Shiro shuts down another round. Bă, ce bine făcuseră ridurile acum, îl omorâseră pe ăla în under. S-au bătut middle, dar și Donk ăla se uită în con, nu se uită în short acum. Channel this frustration into something. He can't let it get to him. If he kind of breaks mentally now, this is done for NAVI. Mamă, ce soartă. A fost bine la BO3 și-au dat și molotov în 3 acolo, dacă mai trăgea un pic Alexi de timp și... Că nu cred că sărea Shiro la prim molotov dacă nu murea Alexi, sincer să fiu. Dar oricum erau depărtați, adică erau, na, 2 cu 2, n-aveai ce să faci în situația aia, adică era smoke-ul la top con care cumva bloca rotația din A, adică părea ușor să te duci spre A, dar... Câteva Zeus-uri pe aici, He's got 29 kills in the entire series. JL had 40 on Nuke. Yeah. Well, he ended last match v Spirit in Katowice with 29 kills as well. All right, JL got to wait a little bit for that to reload. Deci echipamenta lui mea, dacă și meciul trecut cu Steed a făcut-o 29. Mamă, 5 în viață. Nu e bine. Easily done for Spirit, 5 alive on the anti-eco. Nu e bine. NAVI come through with a final hurrah. And this really does have to be the last hurrah. This has to be the turning point for NAVI, or else this one gets away from them and Spirit will not let up. That's the thing. They're a very, very good team at playing from the lead. You can feel it, like the calls that Chopper's willing to make, the gambles, the pace that goes behind it. Everything starts to lean in the style of Spirit's favor when they're playing from the front like this, and they know they've got NAVI right where they want them. Nu ziceam asta niciodată în viața mea. Gură de babă. Bă, frate, că era runda cum era, ce vrei. What can be so hard for any, you know, Ce meci, deci uite ce meci au avut Mouse la 3-0, au bătut pe aia pe complex de aia 13-2, 13-1 și uite ce joacă NAVI aici cu Spirit. Everyone knows your plays, everyone knows your individuals, and you have to constantly adapt and constantly innovate. And even in this game, in this series where NAVI have solved, you know, problems and have answered questions to what Spirit bring to the table, they still sit above and beyond. They still sit ahead in a very difficult game. And so here they are, trying to close it out cleanly on the third map. Nima tries to get involved early. Gotta admire his confidence to still go for these plays with the day he's had. Sending up top mid round after round, but tapered, knows when to cut it. Supports Wonderful's orb down below. Bă, o să o nebunesc dacă o să fie top major așa, jur. O să nebunesc cu asta. Bă, nu contează ce apare în joc. Apare în general echipa care e în avantaj sau apare random o echipă. Apare ba Spirit, ba NAVI în joc. Bine? E bug, nu contează ce e în joc. Nu mai suport, ești nebun. Deci primesc întrebarea asta la fiecare 10 minute și nu mai conspirații de alea. S-a jucat deja meciul, este înregistrat de oră. Nu pot să pun un mesaj pe ecran. Chiar nu pot să pun, jur. JL tried to get involved early.
Only a bit of damage done to Chopper. They'll up and leave. They're going to leave Shiro over here in mid to whittle down the rotates. In the meantime, the point man, the front man, Donk and Zon. 5 euro, da, asta steam așa și mă gândeam, 5 euro. Totuși sunt 5 euro, nu? Ema and Bit, crossfire set up between the two of them. Bit draws the attention, but Ema is deleted. Donk might be dead, but Magix is still here to play. Wonderful. It's all or nothing now. This orb is getting bullied with util. He's burning alive, and that's how he falls. The guy who felt like he could do no wrong for Navi. Era acum Alexi la Beflu, era mâncați și era burnt to a crisp on the stairs, and with it, their hope in this series as Spirit surge ahead. No money for Navi, and only rounds away from the playoffs for Spirit. Când Flash nu cred că mai auzi. So many favorites, so many proven rosters, so many tier 1 teams have faltered in these stages as they always do. Majors auzi că ține tu dacă stai with upsets, că stai Molotov, dacă iei Flash și stai în Molotov, auzi că stai în Molotov? Auzi, dar adică auzi după la început n-auzi, dar după auzi. Nu trece Flash-ul, dar probabil era prea târziu. And right now they're doing everything they can to make that so. Divine Intervention gives a gun to Alexi at the end, but Navi, that was their economy, bottomed out against 11 rounds. Oricum dacă mai primești și nade, chiar nu mai auzi. Playoff point to buy up in the next. Some of the greatest minds in Counter-Strike have not been able to solve the Spirit problem. We got a real taste of that. Hai halba ăsta, bă. Hai halba ăsta aici. But also here in the rematch between Blade and Alexi versus the brains and brawn of this Spirit squad. It's not looked to shape up well. They had that 13-0 over against the Glaive-led squad in the Armors to get here. Boost în scurt, au aici niște utilități să blocheze, au cât un smoke. Poate izolează cumva, poate îi lasă pe unii să intre și prind un timing de ăsta, să intre unii să se izoleze cu smoke-ul, să le arme, sau ceva. And so it felt almost fated that they would run through and get to these playoffs cleanly, and they're looking to do that now. If they can break through the pistols here, that one hero gun, they are on the home stretch. And Donk leads the way. JL and Alexi left up in this one. A play attempted from JL. He hides in the smoke. Alexi alongside him, and as they fade, they'll get cut down. Just JL left with a USP and a dream. And it's not going to happen, is it? No one else can find any success. They'll spam him before that smoke even fades. He sits in a grey screen the whole round. L-ai sabotat pe ei cu vitamine? Da, mă, de la vitamine era! A stat el, Matei, s-a gândit la prima hartă, că am zis de vitamine și de la ala era. On that first map, sure by NAVI, but no contest throughout the remainder. And they'll hear that scream in their nightmares. Spirit, echipa momentului, puternici Spirit, sunt puternici, da. Dar vezi că, bă, planul NAVI a fost foarte bun. Planul NAVI a fost foarte bun. Dacă aveau poate un pic de inspirație la niște clutch-uri și un pic de noroc, de ce nu puteau să fie ei la 12 acum, to be honest. To be honest. Deci n-a luat arma, nu cred că a văzut, cred că era full în smoke. And yet to reach that peak again. JL and Wonderful have done două runde legate și we have hope. Hai să începem cu această rundă. Eu sunt aici, băi, cum ai că nu sunt? 5-3 Furia pe a doua hartă, nu? With a trophy in their pocket at one of the biggest events in Counter-Strike, you can start strong, but finishing them is a very different story. It's an A execute yet again. Back to their winning ways. Only Bit and JL in the sight. And Spirit, as per usual, they've waited, they've let this pressure seep in to the ranks of NAVI, and it's this pressure that they're relying upon to break them.
Na'Vi will feel the weight of this loss, the weight of this disappointment. They said Donk could be beaten, he could be counted, but not in this series, not today. Chopper playing with his food. Magix opens the beginning of the end for Na'Vi here on Mirage, and playoffs on the line for Spirit. Just 2 more kills between them and that inevitable goal. Alexi goes tumbling down, and with it, Spirit în sferturi, băi. Nu, să bată palma. Nice, asta este. Asta este, chat. Se mai joacă Ecstatic cu Furia, dar o să trebuiască să plec pentru că merg la o aniversare mică. Ne vedem mâine, chat. Stai să vă zic și meciurile. Stai să vă zic și meciurile pentru mâine. Deci a bătut Spirit Mouse, ok. Deci dacă bat Ecstatic, mâine Navi joacă cu Cloud9. Dacă bat Furia, Navi joacă tot cu Cloud9. Deci mâine Navi au un meci cu Cloud9 la 2-2. La 2-1, pardon. Deci mâine Navi au cu... Da, bă, nici Bit n-a jucat foarte bine meciul ăsta. Și Mei și Bit au jucat mult sub nivel. Asta este. Meciuri și meciuri. N-ai ce să faci. Deci mâine Navi cu Cloud9. Nu știu exact la ce oră o să fie meciul, dar avem doar best of 3-uri. Mai avem Eternal Fire cu Virtus Pro, Complexity cu Vitality, G2 cu Phase la 1-2, Heroic cu Pain la 1-2, Imperial cu Furia dacă bat Furia. Deci indiferent de meci, Navi joacă cu Cloud9. Nu contează. Nu contează absolut deloc cine bate la Furia cu Ecstatic. Orice ar fi, Navi cu Cloud9 best of 3. Bine? Vă pup. Ne vedem mâine la 1.45 să continuăm acest major. Asta este o zi mai tristă, dar n-are nimic. Mâine este o nouă zi și sperăm că va fi un best of 3 câștigat de Navi. V-am pupat. Seara frumoasă să aveți și ne vedem mâine la 1.45 la Cloud9 cu Navi.